classic position for any AWPer. He was missing some sitters. But making up for it by hitting some nutty shots. You know, the flick shots, the fast scopes, no scopes and whatnot. But you need to hit those simple ones first, and that is a bit of a worrying factor. That being said, you know, maybe the pressure is a little bit off because it's a 2-1 matchup. Hopefully. Nu mai zic nimic, frate. Nu mai zic nimic, Darius și Andru, da? Nu vă stresați, oricum întârzie. Nu mai zic, frate, nimic, lasă. Lasă, nu e ok. E ok, să știți. Nu mai zic nimic, nu mai zic nimic, lasă. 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 Nu mai zic nimic, frate. E ok. E ok. Who's gonna ban Mirage here? Who's gonna blink? I don't know. You're asking me. Tell me what you think, my man. I think Fnatic's gonna. Movistar Koi picked Vertigo, ok. Ok. Care cel pick? Ancient, ok. Hai cu Miragu. Hai cu Miragu. Acum banează, cum banează tu Movistar Inferno care ai câștigat ieri? Anubis. Salut, apreciem punctualitatea, dar viitoare când întâlniți să ținem cont de această mirobolantă. Aia zic, adică sunt zile și zile, seamănă, cum ar veni, se anulează una pe cealaltă, nu? E bă, fă very hard, mersi de follow, Alex King, Mario, bă, băieți. Puteți să notați, adică așa, doar să... Bă, ăla n-am anunțat pe grup, ești nebun live-ul. Am uitat să anunț pe grup, băi. N-am anunțat nici pe Steam, nici pe Discord, stai că dăm acum anunțuri. Am uitat să vă anunț, suntem live. Am intrat la timp, ca idee așa, acum dăm un anunț mic scurt. Vă pup pe toți ăștia de pe grupul de pe Instagram, mai puțin pe ăștia care vă uitați pe grup, dar cum ar veni voi, gen, nu sunteți pe grup, că voi, na, sunteți așa cum ar veni. Și vă aștept, avem Coi cu Adames, match versus Fnatic de calificare, Face cu Eternal Fire și NaVi, match de calificare cu Bad Boom. Hai, vă aștept, să știți voi. Ca să dau și un grup mic. Ca să dau și un grup mic. Un anunț mic. Oh. NaVi și Movistar. Voi BO3 de calificare. Te pup, Adrian, te pup. NaVi și voi BO3-uri de calificare. Bă, nu cred că am anunțat pe Facebook, dar aia țeapă la Facebook astăzi. Țeapă la Facebook astăzi. Haide băi Adam, băi, ai un spam cu coiul, chat. Hai chat, ai un spam cu coiul, te pup Adrian Liviu, încă o dată, mersi frumos că ai revenit. Hai un spam cu coiul, chat. Băi, e live-ul pe hârtie, bă, este. O să vă arăt, stai un pic. Că nu, cred că nu înțelegeți cum funcționează live-ul de pe HLTV. Live-urile de pe HLTV sunt așezate în ordinea viewerilor. Eu am pus live-ul de ieri, dar până nu se strâng mai mulți oameni pe live, nu o să apară sus acolo live-ul pe HLTV. S-a băgat Bobu, da, vă zic și de update, Chill, avem la pauză, vă zic și de update, da? Că avem update în counter. Oh, eu auzit pe body ăsta, che pasa. Deci, live-ul, uite, abia acum apare. Când o să ne strângem 1000 și ceva de oameni, o să trecem peste fisuri. Dacă ne strângem 2000, o să fim al treilea de aici. Dar e în ordinea viewerilor, uite. Eu aveam ca ăsta de pe PGL de pe YouTube, care YouTube nu s-a dat drum aparent. De-aia n-apare, înțelegeți? Da, n-apărea live-ul. Live-ul e pus acolo mereu, dar apare în ordinea viewerilor. Eu dacă nu sunt live și dau drumul fix când începe meciul, îți dai seama. În ce limbă vorbesc băieții la Coi în spaniolă? Adam stă în Madrid, e stabilit în Spania. Vorbește foarte bine spaniolă, adică vorbește fluent spaniolă. El înainte s-a și jucat la echipe din Spania, înainte să le ia Movistar, doar că l-au luat Nexus și a jucat bine la Nexus și după care l-au luat Movistar Coi. Mă rog, Movistar Riders și după Coi. Dați drumul și pe YouTube? Probabil e băcuit acolo. Nu, s-a rezolvat update-ul de FPS-uri. S-au rezolvat FPS-urile. Bravo, băi, David! Ce a tras lui Body, care suferea, vedeți? Ați văzut ce suferea Body? Do you want pizza? Alea și aveți acum.
overextension towards the B side of the map, just finding that gap, and now here we have Movistar Cel pe Koi Crims ăsta cât with așteaptă. no plant, second round investment. Au schimbat HUD-ul că nu se mai vede procentul la armură. Nu mă, dar m-au auzit pe mine când le-am zis. M-au auzit pe mine, mă, m-au auzit pe mine. V-am zis că trebuie schimbarea asta și au făcut-o. E mult mai clean așa, vezi că arată șmecherou așa. 100 ăla mi se pare că aducea prea multă informație, păi și nu-ți dai seama de... Let's go, Koyu. Let's go, Koyu. Let's go, Koyu. Bună asta, v-am zis, ești de bun merit. Au schimbat și procesoarele, da, au băgat 5800X 3D, care am înțeles că au FPS-uri mai multe. Au average FPS 470, deci na, trebuie să fie suficient de bun. Nu știu dacă m-au ascultat neapărat PGL-ul, nu cred că era nimeni de la PGL pe live, dar poate au fost când am zis eu asta, nu știu, greu de crezut. Probabil au fost mai mulți care au zis chestia asta. E tare rău așa, uite, e mult mai simplu, adică nu te interesează, vezi, are armură mare sau mică, uite, de exemplu ăștia de la G2 sau armură mare, că au semnul de armură și casca. Atât nu te interesează procentul, da. Corect, că numărul ăla de armură de multe ori cred că e viața, corect. Acum e mult mai bine așa, ce e tank. Cine e român la Koi? Adames, frate, Adames. Sau dacă vreți, puteți să spunem Adamescu. Adames e român. A jucat și la Nexus 6 luni sau 7 luni. S-au schimbat pentru rumură și probabil și la Major. Bă, nu mi s-a pus ăla, mă, pe grup, ce s-a întâmplat? Sau? And the holy trinity of the map pool, Ancient and Anubis. Third if we need it. I'm taking notes of this Crims flash, by the way. Like, look at the lineup. If anyone's interested, he's got one set up as a reactive flash for B. No one's home, but this is what he's doing. We got Shev and J-Raz bringing all the action, so they're highlighting. Ce-a zis, ați văzut grup? Acum cred că v-a apărut ăsta pe grup, văd. Yeah, they are playing retake A, and I think as those smokes bloom, they're kind of screwed. Oh, body, yeah, he's just running away as well. But that's two rounds, Alex, that they've essentially been 240 Hz, BenQ la 1500 de lei, ce model? Că depinde ce model. Da, mă, dai 240 și para mea, ți iei la 1500 de lei, ți iei 360 de Hz cu tână, sincer, adică e normal să se ieftinească. Ai văzut cu Mihai? Nu am vorbit, dar logică să motivați și aici, de bun, e Major-ul. Cu Virtus Pro ultima oară au bătut un overtime. Era clar că puteau să-i bată și poate dacă se mai întâlnească Virtus Pro, poate să mai bată ei, poate să mai bată Virtus Pro. Băi, nu înțelegeți încă, NaVi, jucătorii pe care au în momentul de față, au un potențial foarte mare. Doar că încă nu au experiența necesară să... Ei trebuie să facă constant progres, să mai piardă meciuri, să mai câștige, dar trebuie să facă constant progres. Asta e gen golul la ei. Că n-ai cum să te aștepți ca vii cu 3 jucători de la Tier 2, IMGL și cu Wonderful și să te aștepți să câștigi major-ul și de-astea și în 6 luni, că e greu, e de construit acolo. Eu sper să prindă un an în formula asta, ca să vedem care e picul lor ca jucător și pe care era. Acum nu știu dacă o să aibă lumea răbdare, dar vom vedea. E cu radar la care radar? Ați văzut că s-a băgat și aia de FPS? Salut din Gagica. Oh, ok. Bă, majorul ăsta, dacă gen echipele care se califică la major au asigurat sticări, adică asigurați $100.000. Cine crezi că nu e motivat, voi înțelegeți? Normal, uite, eu au bătut pe G2 și de 2 ori la rând, nu i-au bătut niciodată G2 de când și-au făcut echipa asta și G2 s-au calificat 3-0. G2, pe care NaVi au bătut în continuu, s-au calificat 3-0, i-au bătut pe FaZe. FaZe locul 1 mondial, a pierdut 2-0 cu G2. Se întâmplă, frate, n-ai, degeaba, trebuie să fiți, nu știu de ce toată lumea are impresia că NaVi ar trebui să bată pe toată lumea. N-ar trebui să bată pe toată lumea, adică ne dorim cu toții, dar n-ar trebui să bată pe toată lumea. Cumva asta e și farmecul, că nu știi niciodată la ce să te aștepți. Mamă, vezi aici. Bravo, băi, Adames! Frumos. Frumos, Marian. Kyubi's first test, Chad, and he's passed. Oh, and a second as well. Miraculous recovery from Kyubi as they try and just. Mamă, uite ce viață au ăștia, bă. Ce frundă bună era și de ce. Maddie's taking space as well, so with this push, shrinking down the map, and he might even catch them in transition. Dar nu e vorba că pune și Real Madrid pierde, bă, frate, că NaVi nu e Real Madrid în punctul ăsta. Adică voi asta nu înțelegeți. Adică nu e o comparație la nivelul ăsta. Kyubi holding the tight angle. This is good CS from the two of them. Right?
Voi asimilați numele de NaVi în momentul de față, real vorbind, cu cea mai bună perioadă pe care a avut-o NaVi vreodată, dar voi nu realizați că NaVi au ajuns la echipa asta tocmai că au fost jale, ești nebun cu toate schimbările pe care le-au făcut, că au avut pe Sam, da, i-au avut pe toți ăia și... Now he can just disengage. And with the HP he has, the Dodo should be a dead man. Yep, indeed. That's a beautiful round from Fnatic. What a recovery and from Real Madrid Vitality, cam așa, da, cam așa. Sau, mă rog, sau City să zici că e Vitality și Real Madrid să zici că ar fi FaZe. Can definitely critique some of their rosters in recent times, but now that dacă se prezintă la ultimul turneu, nu cred că mai vedem, mă, vedem. Poate nu știu. Bă, e doncă la grav, dar la restul poți să le faci șuste, adică ok, lui ăla n-ai ce să-i faci counter, poate le viți, poate așa, dar de restul de pușcat, adică nu e ca și cum... Eu zic că o să poate să bată lumea și pe Spirit. Nu știu cât de repede, dar o să găsească cumva, na. În stația în care se schimbe rostul la NaVi, crezi că Mihai... În stația în care se schimbe rostul la Mihai, la NaVi n-ai de unde să știi că nu o să rămână nimeni în roster. În condițiile în care pe pozițiile pe care le are, mi se pare că își face treaba foarte bine. Nu cred că poți să vorbești despre chestia asta în momentul de față. Adică nu știi ce e lumea de sigur că rămâne Beat, de exemplu, line-up, sau că rămâne GL. Înțelegi? Adică singurul care nu cred că ar trebui schimbat la NaVi e Alexiba, atât. 100%. Dar mie mi se pare că EMA își face bine treaba. Face cu o grămadă de intri, are impact în joc. În momentul de față are al doilea rating în ultimele 3 luni. În condițiile în care, na, primul are sniperul, că e normal, tot sistemul e în funcție de sniper, dar... Din nou, chestiile astea sunt discuții care își au rostul după Major. Echipele astea din top de acum au jucat și la început așa, trebuie timp părea. Păi Vitality n-au câștigat nimic un an de zile când i-au adus pe Dupri și pe Magix și pe Zonic. Un an de zile și aveau Zivu, Apex, încă un jucător, Dupri și Magix și au câștigat abia după un an concursuri și au început să fie buni. În primul line-up în care NaVi au ajuns să câștige și au luat atunci toate trofeele astea, la fel, un an a durat până au început să câștige, dar lumea nu vede asta, lumea și-a aduce aminte, NaVi au fost buni și câștigau meciuri, ok. N-ai cum să crezi echipă peste noapte. Și City ăștia, câte echipe de fotbal au schimbat până au ajuns să fie buni? Să fim serioși. Ani de zile, la fel. Uite, Barça au avut perioada lor, după care Ciocane. Și Real au fost Ciocan o perioadă, îi cocoșea Barça în continuu. Am luat și pe runda asta. Bă, de ce discutăm de Monesi? Că Monesi a fost pe locul 4 mondial anul trecut. Nu ai cum să zici că nu e bun. N-are nimeni cum să zică că nu e bun sau ceva. Bă, eu nu înțeleg niște ime de ce se zice că ar fi înlocuit în condițiile în care anul trecut a fost locul 29 mondial. Voi nu cred că realizați ce înseamnă să fim primii 30 de jucători mondial. Deci, nou, și dacă ar fi, n-ar trebui să se îngrijeze nimeni ceea ce privește viitorul, pentru că e un jucător senzațional. Joacă foarte, foarte bine și e un jucător care aduce un plus în orice echipă și aduce un plus în orice echipă. Adică, indiferent de cine, ce schimbări ar visa sau așa, adică... Avea greșit în iulie anul trecut pe Electronic și Perfecto. Da, e adevărul că au rupt Cloud9 de când i-au luat în echipă. Așa e. Au greșit rău de tot cu Electronic și Perfecto. I-au luat Cloud9, ea n-au câștigat nimic. Toată lumea îi dădea pe NaVi drept morți și pe Cloud9 e cei mai buni și aparent dacă e să luăm așa, NaVi au vrut date mult mai bune decât ceilalți, decât Cloud9. Cloud9 ăștia au fost Ciocane. Și nu degeaba a plecat Shiro de la ei. Băi, harta lor și ar trebui să ia multe runde pe Tero. Să dea drumul la brațe. Ne majorul fix după. Asta de pick-em-uri și tot o să fie pe... Nu știu sincer data în care începe majorul. Stai să văd că n-am reținut data, că am luat așa de la eveniment la eveniment. Stai un pic că vă zic acum. Mă uit pe events. Deci după ăsta se termină pe 24, urmă rău tot. Că avem și grupa cealaltă și la census, se termină pe 24. După care să avem pauză vreo săptămână și un pic.
O să avem, mă rog, o să fie rămără Asia și rămără din America și toate alea, dar nu ne interesează. După care de pe 4 până pe, de pe 6 până pe 10 e showdown-ul. Showdown-ul unde o să fie Spirit, Falcons, Cloud9 Complexity, Heroic, Game Legend, Big și niște alte echipe la care o să ne uităm. De pe 6 pe 10 și după care Major începe pe 17. Deci practic o să avem o săptămână și un pic pauză, după care avem Blast Showdown-ul, după care o să avem Major-ul. De pe 17 până pe 31 o să fie Major. Deci pe 17 pe Major. Cu stickere, cu toate alea. Deci pick-em-urile probabil o să fie băgate la începutul lui martie, cred. Lăsăm la o parte orice bias deoparte, consider că atât Perfecto cât și Electronic sunt peste Mihai. Sunt peste Mihai ca experiență, ca skill nu mi se pare. Adică Electronic, ok, da, clar. O să discuți despre chestia asta. Nu știu dacă în momentul de față, că nici Electronic n-are o perioadă foarte bună. Dar, din nou, vorbim de niște jucători care au trofee în spate și ei foarte multă experiență. Nu e o comparație fair. Înțelegi? Și nici nu știu dacă ca rating-uri sunt. Dacă e să compar ultimele evenimente, cred că este mai bine IME decât amândoi, decât Electronic, cred, nu garantez, n-am urmărit statisticile. Te pup, Hunter, te pup. Da, trebuie să termine, deci dacă rămână America să la stânăm pe 6 martie, cred că după o să fie. Nu ai experiența de... Bă, am multă experiență perfectă și Electronic. Asta mult la NaVi, îți dai seama, știu foarte multe lucruri. Foarte multe lucruri. Adică individual sunt foarte buni pe decizii. NaVi încă trebuie să ajungă la nivelul ăla în timp, că nici ăștia nu erau la fel la început când i-au luat în echipă. Dar în timp o să ajungă acolo. Că a zis că și GL are highlight-uri și Wonderful are highlight-uri și Mihai și tot așa, adică... E vorba de timp, de prins experiență, ca și spus Beat, că ăsta, Blade, că ei au învățat așa chestiile gen sistemul și așa, doar că acum trebuie să se îmbunătățească cumva la deciziile pe care le au individual, că alea vin în timp. Dacă nu ești dom. Da, dacă ești după trofee, Dupri ar trebui să fie așa, dar Dupri nu e. Și Dupri a fost senzațional, degeaba are ceva multe major-uri și are multe topuri. Sau da, păi, bine, și când a venit Zivu, la fel, a venit și i-a aruncat pe toți, dar nu fie o comparație realistă. Major începe pe 17, nu pe 21. Haideți să făcutezi 24-le, da, dar puțin am apucat să... Că am ajuns târziu aseară, l-am setat așa un pic, am făcut câteva teste, o să pun un reel așa cu câteva chestii despre el. Dar aștept să mai stau măcar o săptămână, să mai văd, să mai... Așa, doar, am văzut doar review-uri, multe review-uri, știu tot despre telefon, dar... Văd exact ce e, că îți dai seama, nu pot să mă bazez pe ce o să ia review-uri, că poate unele sunt cumpărate și bun sau plătite sau ceva. QB's going to be able to flank and unravel this. Unfortunately for him, when he kills Mopos, they accelerate into B, Crims is over towards A, there's a massive gap, there's smokes in play, and it's up to them to retake without any util. În ultimele luni, Electronic și a revenit foarte bine de că nu mai e gâlă, perfect 1-0, da. Yeah, because once that push is in play, you know QB's că după să calificați la ce să mură, păi n-a păcălit, e echipa bună în presi. După ai mersi de membru. Da, din nou, nu, adică comparația puteți să o faceți între IME și Electronic ca poziții, nu le are pe toate pe care le are Electronic, dar din nou, diferență foarte mare de experiență, mă. I don't even want to call it unlucky. They've just been completely outplayed. Good kills from Just on the retakes. Dodo's flash did come into play. Are dreptate și Zebra că compară Donk cu restul, păi să mă hai să-l comparăm, hai să comparăm pe ăștia, pe Ronaldo, Messi, pe Mbappé, pe ăștia care sunt excepții cu restul, păi în afară restul sunt toți niște fotbaliști normal dacă e să o iei așa, mai au sclipiri, mai au așa, nu poți să-i compar pe toți, că nu în fiecare zi apare că sunt ăsta. Ultima oară când a apărut un Donk, cred că Zivu a fost ultimul care a apărut. Și uite, apare dată la câțiva ani un jucător așa de... Că nu poți să-mi aduci gen... în discuție Frozen, de exemplu, care Frozen era bun când era, dar n-a fost la nivelul ăsta să fie de la vârsta asta la tier 1 sau așa, adică a fost o creștere constantă, status, după care mouse, după care știi, a fost constant treaba. Nico la fel, a luat-o ușor. Ăsta Donk a venit direct Academie, echipa mare, regele.
Open up some pathways for aggressive SMG work. Bă, noi am pus booster la Dame, am uitat. Like a moth to the flame. A CT to the smoke. 48. Bă, n-ar fi exclus să nu mai câștige nimic Spirit, dar oricum nu e ca și cum, bă, voi aveți impresia că dacă o echipă câștigă un turneu ar trebui să câștige toate turneele. Eu vă tot explic că e foarte competitiv ca într-un momentul de față. Dacă Spirit au câștigat concursul ăsta, nu înseamnă că să câștige și următorul concurs. Poate nu se califică la showdown Spirit, n-ai de unde să știi, depinde de multe chestii. O să vedeți. Bravo, Adam. Dodo, what have you got for us? 19 seconds to Hai, bă, sta Dodo, bă. Bomb on his back. He's going to be a dead man if he doesn't fake it out. Moves forward. He hears the drop off. Oh, good trade. But damn, by the skin of their teeth there. So there are some issues with this round, right? QB goes down towards B with that swing, but then they completely evacuated A, and this is a very seesaw-heavy map. Now, I don't know how many QB saw when he swung out, but regardless, unless it was all of them, unless you spotted all three, you have to be a little bit worried, because then at that moment, there's a gap that starts to open up. Dacă o să apară o sumă de 2-3 milioane pe domn, crezi că o să plece? Nu știu, depinde de Spirit și nu știu dacă o să dea cineva atât de mult pe el. Că Spirit au record de transfer până acum, au dat 1,3 milioane pe Shiro, cred că au bani să-l ține și pe Donk, zic eu. Am fost la țigare și pe și tot se vorbește. Da, mă, nu știu, e boala românului să... Bă, v-am zis, setați-vă niște așteptări realiste, nu vă mai așteptați ca NaVi să bată pe toată lumea, pentru că e foarte greu, nu vă mai așteptați ca IMS să joace cum au jucat la Major, pentru că nu se mai întâmplă chestia asta, sau cel puțin nu prea curând, pentru că nu mai joacă același poziții, nu mai are același sistem și o să fie totul foarte diferit, deci nu o să mai fie ca la Major, da? Și asta este, bucurați-vă de ce avem, încercați să nu mai vă gândiți că ce o să fie, că da, bucurați-vă de meciuri și asta este, n-avem ce să facem. Voi aveți niște așteptări realiste, din nou, n-are cum să bată NaVi pe toată lumea, n-are cum să joace IME ca la Major. Terminați-vă, nu vă mai gândiți la astea, au fost niște momente pe care o să le avem în minte, dar trebuie să fim realiști. Îi speria că o să mă speria. De ce, mă, că mi-ai zis tu că se jucau tenis sau ceva înainte? Ce contează? Cum, mă, nu poate să meargă Dom? Poate să meargă la orice echipă Dom, că știe engleză. Dacă dă interviuri în engleză, engleza de joc e mult mai ușoară. E mult mai ușoară. Uitați-vă și voi, Bit încă nu prea dă interviuri în engleză. Și deja n-are treabă. Nu vă gândiți la Dom că ar fi vreodată vreo problemă sau ceva. Okay, well now 6-3, 3 to the good for Fnatic. I'm not saying this is the Bă, easiest. normal și eu mă aștept să-i bată pe toți, că îi susțin. Dar, repet, trăim în cea mai competitivă era Country. Se întâmplă să bată toată lumea, mai ales în numărul 12, e foarte, foarte greu să te aștepți ca o echipă. Adică, din punctul meu de vedere, o să fie mereu o echipă care câștigă un concurs, să câștige alta, o să câștige, să sperăm că să câștige cât mai multe și NaVi, să sperăm că să ajungă cât mai sus. Doamne ajută, dar o să mai fie rezultate așa, o perioadă, până o să prindă experiență jucătorii, din punctul meu de vedere. Experiența asta n-ai cum să o dobândești peste noapte, înveți din greșeli. Dacă acum Spirit se califică la Major, nu cred, e greu să nu se califice. Foarte greu pe ei. Icară, copilul ăla în continuu, ce ai? Le trage la 2-3 runde, best of 1 a plecat meciul, adică uite-te la grupa aia, fii realist, ok, poate să bată Astralis din grupa aia, Vitality, dar să pice cu toți ăștia Spirit aia mi-e greu să cred, sincer. Nu știu de ce îți dă crash-ul cu Vionest. Nu știu, crash-ul poate să fie de la multe chestii. De la multe lucruri. Poate să fie de la joc, de la Steam, de la Windows, de la programele pe care le ai în calculator, de la placa video, de la procesor, de la multe chestii. RAM și așa mai departe. Eu zic că suntem supărați pe NaVi când pierd, pentru că vrem să-i vedem mai... Păi da, mă, normal, dar ce să supăra când pierd? Asta nu înseamnă că nu trebuie să fiu realist. Adică n-ai ce să faci. Trebuie să vă uitați la celelalte echipe, că așa e, frate, uite. Noi suntem supărați pe Virtus Pro ăștia care au câștigat Major până la urmă, adică vor fi fraier vreodată, Virtus Pro ăștia au cum să fie fraier vreodată, Virtus Pro în condițiile în care au corul de la Major? Eu zic că nu. Eu zic că nu. Adică, din punctul de vedere, NaVi n-au pierdut până acum, adică nu stai să mă gândesc așa la ce rezultate au avut.
Au pierdut cu Vitality de câteva ori, care au fost cam tăticilor. Au bătut pe FaZe, sincer, unexpected, de vreo 2 ori, mi se pare. Really nice. Au bătut pe G2 bune, au bătut pe Virtus, au și pierdut cu ei. Cu Cloud9 au pierdut, dar au jucat, cred că o singură dată și cred că ar putea să-i mai bată dacă mai joacă o dată. Au pierdut cu Falcons ăștia care sunt noi, da, sunt practic foștienți, să zic așa, și au și ei o echipă bună, experimentată. N-au pierdut așa meciuri, n-au avut upset-uri, dar să se bată proști cum ar veni, știi? Asta zic că e un semn bun, acum să vedem. Deci Alondres că poți să bați orice echipă și poți să câștigi orice, dar tot trebuie să treci de Virtus Pro, că niciodată nu e free să joci Virtus. Păi dar n-ai mă cum, bă, cum să fie free versus Virtus Pro, data trecută au făcut 2 comeback-uri incredibile. Au și zis și ei că speră să câștige mai convingător decât data trecută, dar speră, nu e ca și cum... Mă poți, bă, cu aeroterma, bă! Bă, stai să vă aduc încălzitoarele alea, bă, chat, bă! Stai să facem unboxing la încălzitoare, da? N-am știut. Well, why not? The round has already worked perfectly for him. Take all the risk that you want. Hai că, cred că stai să dacă dau ăștia save, nu, încearcă runda, stai așa. NaVi singurii care o luau mapă versus Spirit, da, o să mai ai echipe mapă versus Spirit. Slips up, overextends, but look at the bomb, it's just ticking fast. Yeah, he has to find something now. Hold on, QB, dead to just. Good find, good trade. The damage is still present. They are. Oh, MYPROTEIN. He's been found. Tap the bomb. They're going to sit the defuse. Sitting the defuse. Not like this, Koi. No! They've lost the round. Fnatic steal it away. Oh, with the miracle of space, MYPROTEIN finds 2 huge openings, but that late retake, they've sat, they let the round simmer, and they pull that one from nowhere. That is going to hurt for Koi. You don't get many chances. Sure, it's a 2-1 game, but you want to be playing light on your feet, and that's what we thought MYPROTEIN was doing. What is this from Body? He's just gone and stuck the defuse. He believed in Crims, the king of kings. Yeah, but the frag onto MYPROTEIN is through the smoke. I guess he's just taken a pause shot through the tracers, and he's nailed MYPROTEIN. Oh dear, that was their chance for 4. Yeah, it was. Could have been 5 as well. Instead, it's Body just taking names, dropping bodies. A 3-on-3 with a lot of damage dealt to your sharpest piece. Doar NaVi a luat-o mapă versus Spirit, va finaliza peste NaVi, nu. For a collection of 9. Yeah, they've been ready for some of these mid lurks, haven't they? Uite cum au luat, cum i-au bătut pe Spirit aia pe Anubis, s-au pierdut acum cu Virtus Pro pe Anubis. Nu e vorba de plan, uite, de riduri, de exemplu, ieri Virtus Pro i-au bătut pentru că au avut riduri foarte bune, gen și pe teră și pe counter, au dat NaVi în stack de 100 de ori, ce ai, ești nebun, adică... QB's not ready for this. Again, am luat și runda asta, măcar au 4 pistoalele. Oh, I thought he spotted in there. QB on the drop off. Matty not spotting the smoke. MYPROTEIN holding for the potential walkout. Hai că vă fac pe harta asta unboxing, da? Good util for the retake, however. Mollies are plenty. De ce faci clickbait cu NaVi versus Koi dacă încă nu a început meciul? Păi dar n-am scris NaVi versus Koi, Alex Bere, am scris NaVi și Koi. Drop of a hat. Sandbag molly. Yep. Here we go. Dodo has to live. Deci a pus NaVi că a pierdut versus Outsiders, nu cu VP, jucători de la VP au pus Outsiders la Riot. Da, bine, ei cred că pun așa că, na, pana mea. VP ăia zruși. This is going to be damn close. E de simplu la nu cred că e posibil dacă vor cumpăra. Okay, well they do right the wrongs of the previous round. Ca și Caval, cred. N-ar fi exclus. N-ar fi exclus. Adică la Cloud9 clar nu se ducă, la Vitality nu cred. Eu cred că o să vrea să joace sniper. La NaVi, doar dacă o să joace foarte prost Wonderful, părerea mea e că simplu o să revină sniper. Se pare că e, adică la ce se joacă acum, din poziția de sniper, poți să se joace și cu arma dacă n-are chef. Adică poate să, na, cam cum făcea și la NaVi, când n-avea chef să ia sniper nu-și lua, adică nu cred că o să vrea să... Că, bă, în continuare, sniperii mi se pare că fac legea, ce ai dacă... Nu știu. În afară de Donk ăsta, mi se pare că, uite, Monesi rupe, Shiro rupe, Zivu rupe. Mi se pare că sniperul, mai ales după ce a reparat pick advantage, nu că e OP, dar e bun rău. Când vorbești toate de update-ul ăsta, mai încolo, bă, ia în cap, după vreo 10 ore. Bă, frate, uite și vorbim și după hartă, că avem pauză între hărți. Vrei să oprezi meciul acum? Gata, frate, nu mai uităm la meci. Vorbim de update și intru în counter, nu? Cum ar fi să fac asta? Te gândești și tu un pic înainte să mă spamezi 30 de minute?
Oh, with just baiting them in. Never mind. Body just deletes him. Crosshair was ready. He nearly had just two. Așa da, nu, păi. Așa ar trebui să facă pe băiatul ăla. Okay, well, Body was considering a Dacă vă low povestesc smoke. chiar ce am pățit, nebuniți oricum. Generația Z. Considering it is the only smoke, Partul. I want to hold on to that for a sight finish. Generația Z, partea a doua, The posturing mă for distrug. now, Deci and nu, prepared for any ieri am fost pushes. efectiv distrus psihic. Volleys as well, like crazy. Distrus That's the thing, psihic. through middle, unless they were going to Vă go for like povestesc, one of vă those poppy povestesc, plays where they molly like Stai deep să towards pistale. CT to completely restrict the rotations. That's the only way I see Nu, that dar nu, eu playing cred out. că, cred că tot sniper ar vrea să revină. Uite, dacă, de exemplu, Navi ar vrea să continue cu tot cu proiectul ăsta, ar fi exclus să ducă la NIP, care probabil o să-și refacă toată echipa. Și s-a vorbit că o să facă investiții mari. So they want to split B? Sau la Face, poate în locul Brocky, dar Brocky joacă bine, nu știu ce zic. Dodo's got a decision to make. De-aia zic, depinde foarte mult de mai multe chestii. Toată mai îl vedea la Cloud9, dar clar că nu se joace cu ei. Hard to track. Body just needs the one. It's QB to provide. They're into the B site now. This gets uncomfortable for the CTs. That util combination is brilliant. Adam S, however, has got the got the jump. Olo, faci body, arunci noi, erai 17 cu 5. Into that kill. He's got 17 to 5. The Spider-Man frag. Bravo, They sta lined Dodo. up for Dodo. He's just found a collateral. And now with Crims finding NaVi G, Dodo has to step up. Afro saves the day. But I'm very impressed with, the fragging out of Body. He's hitting some nutty shots. Yeah, he knows what he just did. Da, ar fi o soluție, o variantă. Zi de gen Z. Welcome to the Body frag movie, Glock only. Stai dacă fac ăștia, forțează să It's fac. clear as well. M-am dus ieri chat, a câștigat un băiat un mouse, dar nu la mine pe stream, la Alexandra m-am să-i duc mouse. Ken, salut, ajung în 30 de minute. Ok, da frate, te aștept, nu știu ce. Mă duc acolo la el unde mi-a dat omul adresa. Face, bă, eu nu sta acasă, e frate, eu. În condițiile în care nu mi se că mă așteaptă, mă rog. Face sună-l. Zic, sigur, nu-l sun eu pe frate, tu că nu e ca și cum. They're so low, he needs to reload, and another one goes, bites the dust to Dodo. He could do a lot of damage here, gets two with a Galil, and this eco is now a 1v1. Body's gonna save him, surely. Okay. Take a breath, everybody, because that was the definition of Counter-Strike chaos. What just happened? I need to see it again. There was a knife kill in the mix. I don't know if we could just have the whole round in replay. I've taken a timeout. Maybe we can. What on earth was that? I couldn't process the amount of information that we were given in a short space of time there. There was a push. Ce-am văzut aici, doamne? Yeah. There was an attempted knife kill. Then there was there was a knife kill. Sorry. Then he had the Galil. Păi nu, că m-am oprit când am văzut ce rundă e, că voiam să vă povestesc, dar stai așa că... Because they were so low, but what made them low? Oh, I'm out of breath. I'm discombobulated. Okay, well, Macarena Gaming, pe bune, ești nebun. Facilitated an AWP. Right. Alexibit de la NaVi foarte slab în ultima perioadă, poate înlocuiește cu simplu. Așa e, frate, că înlocuiește gâlul cu un jucător și o să vorbească Blade și rest. Alexib e de neînlocuit din punctul meu de vedere. E unde ce buni gâlă. Alexib mi se pare de neînlocuit ca idee. Părerea mea. Adică dacă tu vrei să-l aduci pe Simple de pe bench la NaVi în locul lui Alexib, în condițiile în care Alexib n-are cele mai bune poziții la NaVi, sau mă rog, are niște poziții bune, dar în niciun caz n-are cele mai bune poziții. E penal rău de e ca și cum ai pune un atacant în locul unui fundaș, ca un exemplu. Sau e un atacant în locul la un mijlocaș central și zici, lasă-mă că merge. Dar nici măcar așa e, gâlul e esențial în orice echipă. E de neînlocuit. Au încercat mai mult să schimbe, l-au aruncat pe Carrigan, gen de la Phase, au încercat cu alții, nu merge, gen, dacă n-ai un igâlă de ăsta tank, gen tank, n-ai nicio șansă. Vitality fără Apex nu o să funcționeze. Face fără Carrigan n-au funcționat, de aia l-au adus înapoi și au luat Major. Iglu e foarte, foarte important. NaVi fără Boomici, uite, au încercat cu Electronic care n-a funcționat. Iglu e esențial. Hai, sta Dodo, hai. Stai că vă povestesc. Hai așa un pic, că e haos rând asta. Vă povestesc că avem timp la pauză. Ne uităm, discutăm și update, discutăm și toate alea, bine? Bun, bravo Adam. Bravo, hai că bine, că n-au bani. Așa, bun. Îl suni, zice că mă așteaptă el, ajung acolo, face sunul pe frate, eu zic,
ce marfă, îl sun, nu-mi răspunde, ocupat. And that's a product, as you said, of Și zic, the light gun. salut, îmi dă ocupat. Și la care îmi zice, sună-l So tu. there's a product of the chaos right Și zic, there. We'll have it. We'll take it. l-am sunat, îmi dă ocupat. Îl mai sun între timp o dată, îmi dă a doua oară ocupat. Zic, salut, îmi dă ocupat. Yeah, well, when you lose Ce bine, îl so sun many eu. names and numbers to essentially a full eco. Și îmi zice, nu-mi răspunde. gonna be Și in a zic, bit of cum îl hot sun tu? Și îmi răspunde că mie îmi dă ocupat direct. Adică, cum ar veni, nu merge numărul de telefon. L-am sunat, bineînțeles, am mai stat 10 minute, bă, îmi pare rău, nu răspunde, nu știu ce, și zic, bine, mă duc la Nexus, că am stat deja, stătem vreo 10-15 minute acolo, zic, mă duc la Nexus, că n-are sens să mai aștept, zic, mă întorc mai încolo, că aveam de luat mouse și pentru clan, telefoanele, hand-warmer-ele astea de facem unboxing la pauză, zic, mă întorc. Perfect, mă întorc, îi zic, bă, vezi că vine înapoi și dau mesaj, în 5 minute ajung, zic să coboare dacă se poate. Ajung acolo la și 39, ar veni la 21:39, zic, am ajuns, zic, nu e nimeni jos. Îi scriu acum. Zic, ok. Stai, mă, că citesc conversația, mă, conversație ca să nu ratăm firul evenimentelor. Să nu ratăm firul, e păcat să nu ratăm firul eveniment. Stai așa un pic. Crims has got a good idea as to where Just is playing. He's managed to tuck in now. This is a power position. A, uite, salut, poți trece, a zis salut, ajung în 30 de minute, ok, da, mai lăsăm adresa, am lăsat adresa, pot să cobor, sună la numărul ăla că e frate, mi-mi dă ocupat. Nu mai răspunde după ce îmi dă ocupat. Îi scriu, îi zic, nu răspunde, alo? Stai, sună-l, vezi ce face. Zic, îmi dă ocupat, fratele, sună ocupat. Scuze, acuși văd ce face. Și trimit o poză că era unul afară la scară care vorbea la telefon. Zic, ăsta e el, că văd că vorbește la telefon. Zice, nu. Ce-a făcut meu la eco? Să moară Jeana. Incredibil. Așa. Stai că nu știu ce face. Sau poți să-l lași pe lângă un copac ceva și mi-arăți o poză unde să-l trimiți să-l ia, că eu nu sunt în țară la moment. Eu nu sunt în țară la moment. Mă rog, cred că e basarabean sau ceva, că vorbea română, dar așa stăcit. Zic, e multă lume pe aici, că erau mulți oameni, că era, cât era ceasul, era 8:30. Dacă las să-i la cineva, zic, mă duc la Nexus, că am la niște chestii și mă întorc. Ok, mersi mult, îmi scrii dacă îți răspunde, da, ok, plec, la 4 minute, deci mi-a să las lângă un copac, da, mă rog, trecem. La 4 minute a răspuns, el e acasă, ai plecat deja? Zic, da, am plecat, eram deja, chiar eram departe. Ok, să-l sun când vin apoi. Îi dau un mesaj, ajung în 5 minute, vorbește cu el. A zis să-l sun, el e gata să iasă. La și 35, 21:35. A zis să-l sun, el e gata să iasă. Și zic, nu-mi răspunde. Și zic, alo. Nu-mi răspunde nici el. Alo? Nu-mi răspunde. Video call? Nu-mi răspunde. Bă, nu-mi răspunde pe video call. Se închide video call-ul, îmi scrie instant, îi zic să iasă. Și zic, ce faceți, mă, frate? Mă rog de voi să vă dau mouse-ul? L-am sunat scuze. Bă, nimic, bă, nici scuze. Adică la modul scuze, la modul... Zici că nu... Zic, mă rog de voi să vă iau mouse-ul. Și îmi zice, l-am sunat scuze și zic, și eu, de 6 ori. Și îmi scrie, iesa, așa a scris, iesa acum. Și i-am zis, nu răspunde la necunoscut sau ce, unde iese? I-am întrebat unde iese, că eu nu știam dacă sunt bine, că erau 4 blocuri acolo, putea să fie oriunde. Și îmi zice, nu-și. Zic, unde iese, că nu stau cu voi în bloc, nu știu ce bloc e. E cămin. Nu știu care e, frate. Se îmbracă și iese acum. Deci deja asta mai trecuseră 2 minute. Iese acum și cu 2 minute și peste 2 minute tot acum iese, da? Bun. Iese acum, frumos. Deja se făcuseră 10 minute. Eu la 30, am vorbit că la și 35, deja era și 48. Cât mai durează că stau de 10 minute? Și zice, nu știu, 2-3 minute. Cred că își făcea duș să moară frații mei, nu-mi dau seama, era cu vreo femeie pe la el. Nu pot să-mi închipui. 2-3 minute să coboare, gen mai dura, în condițiile în care isesem de la și 35, deja era și 48 aici, da? Îi zic, cât mai durează că stau de 10 minute și am mai fost aici. Zic, mă iei la mișto? Face, nu mă jur. Nimic altceva, nu, niciun emoji, nimic, nu mă jur. Zic, de ce nu răspunde nici el, nici tu? Și îmi scrie VB cu KNV la telefon. Gen, nu știu dacă vorbea el cu cineva, dacă vorbea frasul cu cineva la telefon, dacă vorbea cățelul cu cineva la telefon, dacă avea vreun papagal care vorbea cu cineva la telefon, dacă eu vorbesc cu cineva la telefon. Nu, în punctul ăsta nu e clar ce se întâmpla. Conversația e... Și zic frumos. Te rog, lasă-l undeva la un copac, scuze, nu răspă nici mie, poți să-l lași, poți să-l leși pe undeva, vezi și tu. Video call, nu-mi răspunde. Închid video call-ul direct, poți să-l leși undeva, semnul întrebării.
Zic, poți să-mi răspunzi, să-mi arăți unde să las, că de-aia te sun. Și îmi zice IK, ok. Video call. Îmi răspunde, după ce asta era al treilea video call sau al doilea, îmi răspunde în sfârșit, camera oprită, bineînțeles, doar eu eram pe cameră și arăt unde și îmi zice pe call, nu știu, că n-am fost niciodată la frate-miu. Și zic, ok, și unde să-l las? Bravo, Mopos. Și îmi zice, nu știu, lasă Loganul ăla, că venise un Logan în parcare și zic, bă, Loganul ăsta care a venit în parcare, e probabil de la un om care stă aici, un vecin sau ceva, abia a venit, poate pleacă, cum să las o mașină, poate calcă mouse-ul, poate ceva, cum să las acolo, mai sunt oameni pe aici, mă văd. Și lasă-l acolo, te rog. Zic, bă, n-am cum să las, zic, unde e, care-i căminul, unde e să sun la cineva, de ce nu răspunde el la telefon, să mă înțeleg cu el, că cu tine nu mă înțeleg. Și nu mai știu ce s-a întâmplat, de-am închis. Și îmi zice, hai că mi-a răspuns. Îl sun eu. Închid apelul. Și îmi zice, iese acum, sună-l, te rog. Eu tot eu să-l sun, care nu mi-a răspuns, nu-mi răspundea, tot eu să-l sun. Îl sun și îmi răspunde. Și îmi zice, vin în 2-3 minute și zic, perfect, după 20 de minute de stat și spume, bă, spume, gen, spume rău de tot, nu mai puteam, eram super obosit, că chiar mă trezisem după seara în care bosem în club, am făcut live-ul la 6-7 ore, m-am dus, am făcut Sonex, eram cam obosit, eram cam gocoșat, sincer, un pic zoomed out așa, eram... Vine 2-3 minute, bă, și vine mâncați și gura ta, un pantalon scurt, papuci, geacă, gen, nu știu, ăsta, total nepregătit. Și a luat o geacă direct în papuci, cum era în casă, pe acolo, pe cămin. Fugind spre mașină, zâmbet, gura până la urechi. Salut, Jax! Pot să fac o poză cu tine? Bă, și m-am uitat așa la el și mi-am dat seama că omul n-avea nici măcar 1% idee câți nervi avea în momentul ăla și câte înjurături și materiale aș fi băgat. Bă, gura până la urechi! Pot să fac și o poză cu tine și zic, bă, facem poză, dar înainte poți să-mi zici de ce te-am așteptat 20 de minute acum și încă 10-15 înainte? Și îmi zice, scuze, aveam cartela dezactivată și m-am chinuit să o activez. Zic, ok. Mi-am seama că oamenii sunt pe altă planetă, cumva, nu știu cum se înțeleg în familia aia, poate nu e limba română main-ul lor pe vorbire. Am făcut poză și am plecat. Stăteam și mă gândeam, zic, ce-a vrut bunuțul Dumnezeu să-mi transmită până toată întâmplarea asta? Care a fost mesajul? Că toate cum ar veni, ajută de fac să devii un om mai bun. Zic, care a fost mesajul? Bă, el suna, mă, n-auzi, dar pe mine mă spar, pe mine din tot ce m-a spart în chestia asta, că era că eu, frasul l-am mai sunat când trebuia să mă duc odată la el și mi-a răspuns, a zis, da, te aștept, părea un om normal, frasul. Dar acum nu-mi răspundea, bă, frate, îl sunam, îmi dădea ocupat, îl sunam, nu-mi răspundea. Ăsta de vorbeam cu el, el a câștigat mouse-ul, bă, nu-mi răspundea pe video, general. Știți cum are pe Instagram? Nu vă zic numele cum are pe Instagram, că n-are sens. Așa. Are o poză în care se vede doar un ochi. O poză în care se vede doar un ochi. Da. 67 de followeri, 64 following, 0 posturi, 0 highlight-uri. Nu știi cum arată. Nu știi cum arată. Eu nu știu cum arată băiatul ăsta. Și el îmi zicea să mă întâlnesc cu frasul. Eu nu știam nici cum arată el, nici cum arată frasul, că vă dați seama, mi-a dat numărul lui de telefon. Generația Z, nu, deci n-ai cum să știi cine e băiatul ăsta. Da, e fotbalist. A, uite, e fotbalist, dau echipă din Moldova. Cred că de-aia avea tag. Da, am nimerit, mă, deci era Basarabeani, am nimerit-o, de-aia vorbeau româna asta spurcată. Mi-am dat seama la un dacă nu... Exact, generația Z, stilul, că asta a zis că a pus băiatul la TikTok-ul ăla. Și că am luat eu de generația Z, dar am uitat să specific faptul că lăsăm la o parte că e trendul să-și pună chestii pe față, emoticoane, să-și pună un cer de ăsta negru să nu se vadă fața, dar nu o să mai știe niciodată cum arată. Lăsăm la o parte, mie mi se pare că ce e mai rău acum e că nu există copil sub 18-19 ani care să mai... Nu știu, mai aibă vreo poză pe internet cu el. Nu există orice profil intri, 0 highlight-uri, 0, maxim 2-3 highlight-uri așa la alte chestii, nici o poză cu ei, nici o poză la profil, sau poză la profil așa cu un ochi, o gură, o jumătate de zâmbet. Bă, nu știi cum arată, noi ne puneam poze
Eram o bancă în parcul cele mai penale poze din lume. Ăștia nu-i găsește nici SRI-ul, n-are cum să-i găsească cineva, că oamenii nu există pe internet. Nu ai cum să-ți dai seama că ei au fost vreodată pe internet. Bă, full nimic. Uite, apropo, dar sunt complexați, n-ar trebui să fie așa, că ei se complexează toți între ei. Totul e de la flexul pe care și-l dau ei toți între ei. Deci, băi, să se uite la cum eram noi, generația noastră, că eram, băi, mâncava și gura voastră, mergeam în parc și ne puneam așa poză, șapca în cap, așa. Și alea erau pozele noastre pe high five și noi eram șmecheri că ne facem poze, noi ne bucuram că putem să ne facem, ăștia poate să-și facă poze cine au CapCut-uri de-astea și fac, bă, poate să-și facă reel-uri și de-astea, dar n-a văzut lumea pe pământ, de ne-am uitat și uite-i pe copiii ăștia. Bun, bine, băi, Adam! Dar nu, mă, nu, jur, bă, nu există pe internet, efectiv. Știi care e problema? Că, băi, înțeleg pe unii se vede efectiv că i-a distrus TikTok-ul sau ceva, adică fără nici fel de supărare, se vede că unii chiar nu prea au deficiențe foarte mari de concentrare de la TikTok, de la stilul ăsta de viață alert și e understandable, bă, dar sunt și unii, bă, săraci, bă, omul ăla săraci nu într-un mod negativ, săraci în ideea în care, frate, oamenii sunt pâinea lui Dumnezeu, bă, cu bun simț, 7 ani de acasă, respectuoși, inteligenți sau tot așa, fără poze pe internet. Nu scriu, nu alea, bă, dar se vede pe ei, bă, sunt niște bomboane de copii, bă, mă întâlnesc cu ei, bomboane de copii, bă, politicoși, deci nici generația mea nu cred că era așa politicoasă. Și tot așa, mă, frate, nu se afișează pe internet, nu pun poze noastre că râd alții de ei, că d-alea, bă, dar sunt, repet, bă, bomboane de copii, bă, bomboane de copii, deci mă uit la ei și crește inima mine când văd ce copii educați și frumos sunt. Bă, jur, dar, din nou, nu au chestia asta, nu, să nu pună poze, să nu-i vadă lumea, să... Dacă am pe profil poze și repere și am sub picioare, îmi faci vreo apă, bune, ești ceva ral. E ceva ral, auzi cum ai zis, rar. Nu știi cu cine vorbești pe internet, sun pe video, ți dă pe altcineva, după care... Nu, chiar... Haide, hai că ne-am luat cu povești cu de-alea. Deci dacă m-am oprit în povești acum, s-a ajuns la 11-9 și cumva, întorc ăștia aia, nebunesc. Eu sunt moană de copil sau nu mai sunt copil? Hai că mai ai 18 ani, Alex. Și bă, neidurile astea puternice. Și mai sunt și unii care fac poze cu fotbaliști sau celebrități și se acoperă fața. Pe același lucru, da. Eu am simțit asta la evenimente și vorbeam și cu Silent, că am fost cu el la sală. Și la fel și cu Cheta sau ceva. Bă, sunt foarte mulți care vin, fac poze cu noi și acoperă fața. Bă, e păcat, adică acum poate se pare că e și prost sau ceva, dar o să te bucure pozele alea când ești mai mare. Vă zic eu că eu acum încerc să găsesc poze cu mine, tot așa, că nu le mai ștergeam din ele, mai alea, că mi se pare mie că aveam coșuri sau așa. Dacă găseam acum poze cu mine full coșuri, mă râdeam pe stream de necăcam până de râs. Frate, e o perioadă din viață. Uitați-vă la mine, am 30 de ani, încă o să vă dau camera mare să vedeți, o să dau zoom pe cameră, încă am coșuri pe față. Încă îmi curge din gură când dorm. Mi-apar herpesuri de-alea. Am 30 de ani, am 29 de ani și câteva luni, dacă ai idee, nimeni nu e perfect. Am de-astea pe la mână pe aici, uite, mi-e soasele astea pe la mână pe aici încă, deși mă duc la sală de un an de zile, am un grad de defecte și eu, paranteză, că am făcut fotbal. Nu e, bă, nimeni perfect pe planeta asta. Tocmai de asta suntem frumoși, că dacă am fi toți perfecți, n-ar mai avea ce să mai... Na. Te pup, Capadoi, te pup. Trebuie să frumos să ai zonă. Vă mai ascundeți, bă, de nimeni, bă. Vă lăsați prea mult influențați, dar mă rog, e și internetul ăsta prea așa. Că influențarea asta se produce și pe vremea mea, dar... Hai că foarte mult s-au apucat de fumat doar pentru ca să fie integrați în grupuri și așa. Ajungeau ori să se lase, ori să se apuce tot așa mai mulți. Dar dacă ești, dacă nu știu, ai așa tu ceva în tine, în gena ta de om și nu vrei să te lași influența și îți dai seama că ceva nu-ți face bine, o să fii ca mine, frate. Aveam anturaj 10 prieteni, eu eram singurul care nu fumam, râdea lumea de mine. Din aia 10, vreo 2 s-au mai lăsat de fumat între timp, că le-a venit mintea la cap. Crezi că mai râde cineva acum de mine că nu fumez? Nu mai râde, frate, nimeni de mine că nu fumez, nu mai sunt ratat că nu fumez. Acum sunt șmecherul deșteptul, gen, știi, înainte eram grasul prostul, dacă înțelegeți aluzia, dar acum sunt șmecherul deșteptul, că am băgat și arma mine și mâncare și de-alea decât să dau 30 de lei pe un pachet de țigări. Nu intrăm în discuția cu economiile alea de pachete de alea, că dacă
Dacă nu fumai, oricum dădeai banii pe altceva, că eu n-am fumat toată viața și pe principiul ăsta ar trebui acum să am câte zeci de mii de euro dacă fumam un pachet pe zi, dar... Haide bă, Movistar Coi, arătați-le voi Coiul ăla bun! Adică mă refer ca gen echipa, înțelegeți? Varianța de echipă bună, Coiul ăla bun. Adică NaVi ăla bun, înțelegeți? Adică Prime, NaVi Prime Coi. Ai Audi? Nu mi-am luat audio din economia pe care am făcut din pachetele de țigări. Can't take nade damage. Koi. Can it done with nades? The util damage must be through the Da, mă, bă, calma, deci toți ăștia care nu fumați, nu vă apucați, frate, doar dacă... Hai că, ok, poți să fumezi cumva și să nici nu te afecteze neapărat ca sănătate dacă duci o viață de asta de sportiv și așa și nu exagerezi și cu fumatul și că poți să ajungi să-ți faci analize la plămâni, să vezi că plămânii sunt ok, dacă nu exagerezi și dacă din nou, ai o viață asta, încerci să mănânci cât mai ok, să fii sănătos și așa, dar sunt foarte mulți care vă apucați doar ca să ieșiți la țigară, să stați la anturaje sau așa, să stați la anturaje și cu o cafea în mână sau doar să stați cu mâna în buzunar, oricum sunteți cu geană pe telefon, da? Da, vă mă pus frumos. Deci, calmați-vă cu asta că acum pare că ești fraier dacă nu fumezi, dar în niște ani o să fii mult mai câștigat. Nu mai zic de dinți, că nu-ți mai pute gura și alte chestii, alte mici avantaje. Given the amount of damage those nades did, just pretty hard pressed to not find one here. One passing him. Behind him. Matties gets it. Still not comfortable for Fnatic whatsoever. Mopoz bine, Mopoz în spate. Afro naded again. How many nades? Bravo, bă, Mopoz, bă, cu aeroterma, Mopoz, regele! Vezi care sta Dodokiri, acum văd. Takes the fight, gets away with it, the murder. He even leaves with the orb gift for Afro into the next. Matties makes the best of a bad situation. Te pup capa de mersi frumos. Another round that didn't feel like they should have had too many opportunities to get into, and it wasn't close at all. Mopoz such a nuisance. He gets the kill from the left, she goes back up and then still comes through with the flank. Nu vorbesc aici de efectele nicotine, vorbesc de plămâni. La Silent am văzut că distribuia doar copii care aveau măjuri pe față, iar aici și vine youtuberul că distribuia acele poze, ar trebui să ne distribuie. Căcat, ce faci, mă, nu distribui, dacă toți abonații vin și fac și-și pun aia pe față, ce faci, nu mai dai restory la nimeni? N-ai ce să faci dacă așa sunt. Ce faci? Chiar trebuie acum Silent să-i certe pe toți că își pune măjuri pe față. Ai Silent, e el un copil în primul rând. Cum ar putea el să stea să certe pe... Adică sincer. Nu e ca și cum e vina lui, e că, bă, copiii la vârsta asta, ei se educă, adică ok, părinții poate nu stau de idei, ei se educă cumva între ei. Deci contează cumva și generații prin și ce valori au generațiile în care trăiești. Că noi și noi la rândul nostru ne-am luat foarte multe valori de la prieteni. Dar dacă ești șmecher cu adevărat în viață, înveți și din greșelile altora. E mult mai important decât să înveți din greșelile tale. Eu am învățat foarte multe lucruri pe pielea mea, pe greșelile mele, dar tot timpul am fost atent și la ce greșeli au făcut alții. Ca să nu fiu prost să le fac și eu. Și aici vorbim strict, vorbim și de multe chestii și inclusiv de YouTube și în general. Adică, bă, a greșit ăla într-o situație. De ce a făcut greșit? Că a făcut aia. Hai să, dacă ajung eu acolo să încerc să evit. Uneori nu-ți dai seama și tu în capcana aia, e ceva normal. Că trăiești, înveți. Fiți atenți și la alții ce greșesc, că puteți să învățați de acolo. N-are cum, din nou, nu intrăm în discuția că poți fi perfect. E clar că poți să... QB on the passive hold, just as they're lining up their nades. Spot him now. Oh dear, it's going to fall apart. A quick recovered 4v4. Damages reaggresses nice, but here's Crims onto the site. Mopoz dead, good flash, gap found. No, he doesn't get the spray. Damage onto Just. Uncomfortable for Fnatic, needs the reload. AWPutin hasn't got the health, hasn't got a head. Is Just in the smoke, hiding around 1v3, close proximity. This could be one hell of a clutch. They need to plant, they need to cover, try to find a safe haven. Where are you going, Matty? Yes, it's got to cover this. You've got to cover him, and he does. Just about a 12th for Fnatic, and Just frustrations palpable as that felt like he had something. Era o problemă cu oricâte sfaturi primești, că e bine sau nu, să faci ceva până nu dai... Bă, îți dai seama că degeaba asta, adică sunt anumite sfaturi unde oricum, mai ales tot ce înseamnă de sentimente și de dragoste sau așa, oricâte sfaturi ar da oricine și oricâte sfaturi ai auzi, până nu te lovești de relații, până nu ești tu lovit sau ce, n-ai cum să le simți, că alea chestii sunt niște reacții chimice care se produc în capul tău. E greu să le înțelegi fără să până treci prin ele, indiferent că ți-ar ce, bă, nu fi cu aia că e greșit sau vezi că te păcălește sau vezi că alea, până nu te lovești tu și alea n-ai cum să le, de alea n-ai cum să ții cont. La genul ăsta de, greșeli, n-ai cum să ții cont. Masterful round from Maddie, 19 frags.
Chiar n-ai cum, adică... Bun. Ai, arătat aici. Adică asta e, repet, n-ai cum. Vorbim de niște reacții chimice care chiar se întâmplă în creier, e foarte greu să... Chiar e foarte, foarte greu. I do have to be worried about the flank the entire time because MYPROTEIN has been a bit of a nuisance here, so I think you need to be tasked with worrying about that. He is. Because of these B pushes, Da, vă încercați așa în general în viață să fiți atenți un pic și la ce mai greșesc alții. O să vă ajute foarte mult așa în general. Și în carieră, poate și în viața de zi cu zi. Dă seama, trăim din ce în ce mai mult pe pământul ăsta și cumva te transmite din ce în ce mai multă experiență. Dacă vrei să asculți chestia sau dacă nu, adică contează foarte mult știi ce oameni, ce oameni ai lângă tine, contează foarte mult oamenii din anturajul tău și ce valori au, adică putem să fim ultimii handicapați ca anturaj, și eu cu grupul de prieteni suntem terminați rău de tot în multe aspecte, dar suntem așa, nu știu cum să zic, terminați într-un mod inofensiv, adică ne prostim noi, ne relaxăm, ne distrăm, ne dă seama, să râdem, să așa, dar ca valori și ca ce e cu adevărat important, încercăm să ținem cont de chestia astea, că sunt foarte importante. Ce le face Adam? Și ne încurajăm să fim productivi între noi. Adică dacă avem pe cineva în grup care e mai slacker și care... Bravo, băi, cu overtime-ul! Dacă avem pe cineva în grup care simțim că, nu știu, stă mai pe spate și că nu muncește poate cât ar trebui, încercăm să luăm de, bă, frate, vezi că nu e ok, trece viața pe lângă tine, trage de tine, încercăm să impulsionăm, să dăm sfaturi, să așa, adică încercăm să ne ajutăm. Contează să ai genul ăsta de anturaj, nu dacă ai o perioadă asta să nu le pese de tine, de exemplu. Chiar contează. That really reignited Koi, and it felt like they could have even got things done in regulation. It was a hard-fought round from Fnatic. What do you even return to as this team? I'm surprised not to see Kita take the timeout now. You get one per overtime. Te pup în gata, mersi de 5 kills de turca pe 2 ori, mersi mult. Ede Răzvan, Conic Thomas, mersi de follow, vă pup băieți. 1100 de like-uri, am chat-ul, v-am spus și o poveste aici, apucați și pe un like acolo mic. Bă, unora degeaba le ai sfaturi, corect. Și unora degeaba le explic tot ce înseamnă counter-ul ăsta, dar asta nu înseamnă că dacă nu înțelege unul, bă, unul dacă înțelege pe fiecare stream și îi schimbă un pic părerea și înțelege că ce vorbesc și ce încerc eu să explic în general sunt chestii obiective și... Da, încerc să explic un sistem, o chestie, o de-asta, așa, poate îi deschid un pic orizontul și încearcă să analizeze lucrurile din alt punct de vedere, eu zic că e win, adică chiar unul singur. Sunt atâția oameni, sunt mii de oameni care se uită în fiecare zi. Bă, măcar unul, poate sunt mai mulți, poate nu sunt. Sunt și mulți care oricum înțeleg și nici nu scriu și păi am boală rău de tot, ești bun. Nu într-un mod rău, dar am boală rău de tot. Am mai zis eu, sunt o bază foarte mare de abonați, bă, frate, bă. Creiere, vă zic eu creiere, îi simt când mai intru în discuții și îi văd așa, dar în rest nu scriu, bă, frate, bă, nu scriu. Îi lasă doar pe copiii ăștia să spameze uneori. Al de Danielovski ăștia, mă întreabă pentru câte milioane de euro ia suge unui bărbat. Îi lasă pe ăștia să spameze și intră unul pe chat, zice că așa e toată comunitatea, dar eu știu ce am în comunitate, că știu mesaje, discuții pe privat și de-astea. Da, na. Eu știu, da. Poate se activează la momentul potrivit, eu știu. Oh, the nade right on his face, deleted. Ce comeback faceți, Movistar? Effort to bring that bomb through. What can you do, Matty? They heard the step, but no, DaVi does still get caught off guard. Molly's good. Allows him to relocate. This is a big fight. În moment că și-a schimbat numele, păi are un nume scena acum, cum să schimbe? E cineva Danielovski. N-ai zis tu așa, corect, ai dreptate, iar cum Danielovski a zis Florinel, scuze. Florinel era întrebarea aia, tu ai zis altele. Nu-i dai, mă. Nu, Florinel, scuze. Chiar și 1000 de euro. Come on, you Koi! Available, right? You could see pressure on Fnatic all across the map. If Body gets that kill, you could see how frustrated he's going to be losing that jewel. Deci mai bătân stau pe barele să pucă pe să facă de cap. Incited MYPROTEIN on low HP to start being active in middle? Was it just that there was activity on A? Mulți? Because he's the type of player that likes to take a lot of fights. Contractă doamne de franceză? Bă, există o doamne de franceză de treabă, gen, adică există o doamnă asta de franceză profesor așa de-a lung. Mă, crezi așa în general, care să fie plăcută de elevi. Eu nu mi-aduc aminte de când trăiesc eu pe planeta asta să fie auzit pe cineva zic că bă, ce doamna de franceză. Gen, maxim e bună, știi? Dar tot nașpa e, gen, are de-alea de alei de furculision, paghet, nu știu ce, chestie, vous avez nu există, ești bun, e nașpa sau bună și nașpa, știi? Adică la modul na, mai agreabilă cumva.
Nu cred, mă, eu nu cred. Cred că niște... Nu cred că există, cred că doar așa, ori gen nașpa clar, agudă eticheta de nașpa este, doar că poate să fie gen drăguț. Shoulder bait, owned by QB. Down goes the B anchor. Now, there's not an immediate knee-jerk reaction. You can see MYPROTEIN is the one to try and cover and delay. Boost is good. Oh, they spot him. Hard spray. Matty just thinks better of re-peeking MYPROTEIN. El Toro will take your head. Oh, sorry, what? He must have caught him to a little gap. Yes, a slight gap through the smoke. Weird shaped smoke. Yeah, and really goofed it. It wasn't lined up at all. Ai, ține bine body aici. Oh, body ăsta avea 17 cu 5, a făcut 19 cu 16, ești nebun. Ce le face Adam? A-ramp is called clear. Sedona posted B. This is a 3v4 Dacă moară unul ăsta, Dodo, bravo, bă. Ah, nu cred că arata molotovul, că-i ținea suficient de bine. Bravo ăsta, Dodo. Ai dat drumul la brațe. This is turning this round around. Fnatic are in trouble. They are in jeopardy. They've got to recover. Crimson Afro. Capable individuals. What have you got? Worried about the flank, worried about everything. Anti-flash, posts on the tight line, hoping for Sedodo to overstep the line. He has to plant. Davi G noted close, pushing the smoke and gets away with it. Afro looking for redemption on the clutch. First is good. Sedodo noted. Pushing in, misses his shot. Does nail it. Afro's alive and kicking. Has he got it in? Bravo, boy, Adam. Brings home number 14 for Koi. Bravo, Marian. Sedodo, this is some of the best play we've seen out of him all RMR long. He's hit the Crezi că acum la Paris Mbappé nu o să fie forțat așa meci de meci din cauza anunțului, gen că o să mai fie eliminat? Ba da, mă, ce ai? Bă, e prea mare ca fotbalist Mbappé încât să-ți permiți să-l ții pe bară, sincer, adică n-ai cum. Îți dai seama că o să încerce să își a rămas bun cât de bine se poate și să tragă cât mai tare pentru Champions League. Nu cred că au puterea PSG să ia Champions League, dar nu. Da, am avut o frustrare de franceză, venea la oră și lăsa geanta în clasă, ziceam întorc în domnul, te venea la filmare și lua regele. Mă, regina. Bine rău. Bun, bun. Mamă, incredibil ce comeback au făcut. Vezi, au simțit ei așa, dar de la poveste a plecat totul, ești nebun. Sedodo up to 22 kills, Adam with 19. Pare rațio Bayern. Andule, ești aici? Bayern tier 1, frate, nu? Real Madrid tier 2, nu? And that's what you'd hope that discussion has just ended with. But regardless, jucătorilor până în vară? Da, mă, nu să-l țin niciodată pe bancă, e prea important. Chiar e foarte important. Chiar e important. Iar mă, frate, m-a distrus. Bă, felicitări pentru emisiunea de aerea. M-am uitat. Am vrut să-i prind și pe băieți la Nexus, dar a plecat prea devreme. Felicitări pentru emisiune, a fost funny. A fost funny. Bă, plus rep Darius Solaru, sincer. Mi se pare că ar trebui să se facă mai mult conținut cu el. No joke. Are așa rizul lui, cum ar spune ăștia mici. Are ce le faci Stabodo. Are rizul lui așa, nu știu, mi se pare că e implicat, îmi place. Plus rep și la Târnovanu ești de bun, vezi că știa multe, nu mă așteptam, sincer, adică... La Boluț ai zici că n-ai, dar la Târnovanu nu mă așteptam. Unexpected, plus rep. Și mi-a rugat și de nu le ajungeai la nază. Da, mă, la franceză, mă, ce-i nou, mă. Toți artiști, toți boemi, toți neomoderniști, de-astea, nu, mă, ce-ai filme, bine, așa și francezi în general, îți dai seama. Au împrumutat din cultură, din personalitate. Aoleu, ce timing rupt. Aoleu. Ce timing rupt, băi, băteau 3-0, nu cred. Oh, Adam S has got the window of opportunity here for the fastest of flanks. He's screaming. He's seeing the bomb. He knows what's up. He knows how it's going to go down. Sedodo gets away from the spray. Matty S close, and he's going further. He brings the fight. Matty S is taking this round into his own hands. There's the fast flank from Adam S. Bomb going in safe. Crim safe from the flank, covered by Kyubi. Good frag back on the AK. And only Sedodo now. Matty S has made this round his own. He spotted out. Sedodo could be his next victim.
And it's going to be closed down. Fnatic, they will at least leave with one round. Well, said they had to apply pressure towards A. As soon as that starts happening, the activation from Maddie, there was the Dar nu sunt în generația Z, mă, generația Z e după 2000. Gen Z e după 2000, eu sunt 94, nu sunt generația Z. Eu sunt generația aia care am prins de toate, gen, am prins și internetul la început, am prins și jucatul în spatele blocului, am prins viața și fără internet și cu internet, adică am prins așa și rămășițe de comunism ca feeling așa la școală și suflul ăsta mai modern, așa mai libertate, știi? Adică le-am prins cu altfel. Getting MYPROTEIN across. QB could be caught out by this positioning of MYPROTEIN. Yep, he will. Not anticipating that one. And bravo, boy, MYPROTEIN, aeroterma! Catching Crims, just trying to react to the early loss. And this one is a bit of a layup. Bă, știi care e treaba asta cu salutul la generația Z? E vorba că nu sunt obișnuiți, mă, înțelegi? Nu sunt obișnuiți, că nu stau părinții de ei sau ceva. Nici eu nu sunt obișnuit să salut tot timpul oriunde și așa, dar mai deprind chestia asta că n-am. Mai văd pe la sală, mai asta, dar depinde de... Nu, mă, nu, m-am întâlnit cu băiatul la cobor, te-am dat mamă să pară. Up and over on towards the pallets. Haide, mă. Două șanse să închidă harta. Mamă, ce comeback frumos. Și ăștia 2002-2004 cam așa am prins. Unde bă ați prins 2002-2004 să moară frații mei, că în 2007 aveam Steam. Voi ziceți că n-ați prins internetul. Voi n-ați prins direct full internet ăștia 2002-2004. Nu mai aveați de-alea că ați prins voi că de-alea. Unde ați prins că să moară Jana internet de 2004-2005 internet? MYPROTEIN has again these impact rounds. It's bravo, ai venit supărat așa, părea că ești pe mine. Trying to hold on to his ult. He's got 2900 now. The loss of body. Oh, it could be lost. He sees the shadow, nails the shot. Afro holding on to his AWP, and that's necessary if they want a hope of taking this to a second OT. Two rounds required now from Fnatic in consecutive fashion. We've got Ancient coming up next. Anubis is the third as we do need it. We also have Falcons taking on Amcal on that secondary stream right now if you want to go and check that one out. But this one's where all the action seems to be. Overtime map number 1. Oh yeah, I mean the individuals are firing. Everyone wants that spot at the major and this is their best Bă, bet for both terminați-vă, teams. mă, că eu am, deci gândiți-vă că există netul de mult rău de tot. Nu mai aveați de-astea că v-ați născut 2002-2004 și ați prins voi fără net. Că voi când v-ați făcut, dacă te-ai născut în 2002, bă, în 2012 a apărut CSGO-ul, voi realizați, existau streamuri și concursuri la 1.6. N-aveați de-alea că ați prins viața fără internet, că v-ați născut cu internetul direct. V-ați făcut cu internetul, că nu v-au băgat părinții internet, că v-au băgat abia până în 2012, da, că era, poate erați prea mici pentru internet sau așa, dar n-aveați de alea că n-ați prins internetul, să moară Jana, că ne-a prins internet de la de sunat telefonul și mai mergea netul. De limitat pe 56 de kilo, mă rog, că au prins tovarășii mei, colegii mei de clasă, am avut de la de cartier și am avut direct cu 2 mega. Și când m-am mutat la RC SRDS, deja aveai 100 de mega, adică mergea bine. They have a smoke, so smoke Ellie. Bomb. Adevărat, 50 de bani o oră la internet, cum era chat la sală. Is that gonna work? It's not gonna stop it, but the nade combined with it. Oh, he's got it down, but QB takes it. Mamă, e greu să le arunc asta. But look at the extra nades, smokes, mollies and the flank. He readies himself. Shakes himself off and realizes that he is just 2 clicks of the mouse away. Dacă voi nu v-au încurajat părinții, pe noi crezi că ne-au încurajat? Am fost, n-ați văzut TikTok-ul ăla cu primul meu calculator? A plătit tata 2 ani rate la el, ești nebun. Crezi că a fost de acord vreodată mama? Nici acum nu cred că, mă rog, acum ar fi de acord, dar... Nu cred că aveți idee ce discuții au fost pe calculatorul ăla. Covered with a molly, has to swing wide, nails the first headshot. QB, what do you do? Light on time, just is spamming away, going for the knife. He's walked past him, and it's one more stab. Wow, nu cred! Just is gonna be so angry about that one. Oh, that could have been it. That should have been it. Oh, he just walked straight past him. QB's positioning in the smoke. Bă, 3 viață. He couldn't faff about. Oh, that was stressful. You're hoping, you're praying. That's where you're letting Jesus take the wheel. And you hear the little left click. You think, oh, it's there. I slashed him. I've slashed him. He had the only option was to go wide. Played ahead of the molly, spamming the wrong side. Left. Wait, look. It feels a
Counter-Strike. A cruel mistress. We go again. Oh, NaVi G feeling himself. NaVi should have the jump on Matty here. He should be. He's clearing the smoke. No, it's a molly. Oh dear, back turn. Now this is an opportunity for Matty to do a whole lot of damage. He missed the jump. Could be the double. Could be the double. Matty, yes, controls the spray. And it looks like Fnatic have got an opportunity to go again. Virgo is not over yet, folks. Oh, I can't believe what just happened. I think neither can Koi. They're still in recovery. Just is alive. I thought Davi had the jump on him. He must have been blind, mustn't have seen or heard in all of the chaos, the smokes, the flashes, the mollies. Te pup, Tony, ar fi ok să mă apuc de GS la 14 ani? Depinde ce înseamnă să te apuci de GS. Dacă nu te-ai jucat Counter și vrei să te apuci să devii jucător profesionist, e târziu din punctul meu de vedere. Adică târziu. Depinde de tine și de cât de bun ești, dar... Deja la 14 ani trebuie să ai niște mii de ore din punctul meu de vedere ca să... Adică ajungi bun deja când ai câteva mii de ore într-un joc și... Na, mă, poți să le faci și într-un an, doi, dar... Na, nu știu, nu mi se pare că e o vârstă la care trebuie să te apuci. Adică... And now they'll take that as a green light. Let's get that bomb down. Now it becomes an uncomfortable retake. The molly's burning. Adam's dead. And all combined with Matty's frag. It's only just. He's been here before. It didn't go well the first time. Smoke. And it's unlikely to go well here in a 1 versus 4. Now they have faked it out as he's repositioning. But covered by Kyubi and Fnatic. With sweat on their brow and a sigh of relief, secure OT2. I can't believe we're going again. All right, all right, all right. Well, strap yourself in, folks. Plenty more twists and turns where this one came from. Both teams felt like they were in the driver's seat in different positions in this game. It took Koi the point of overtime to look like they could close it. Fnatic had the upper hand. I think the scoreline was like 11-5 at one point in the game. They had the financial advantages. They dropped the ball to a MYPROTEIN aggressive maneuver. A Davi G invested M4A1S. And now we find ourselves at 15-15. Who said MR15 was dead? Yeah, right. 15-15, a familiar scoreline to Counter-Strike fans. As OT continues. Getting our money's worth here today. Aggressive leap of faith. Parkour from Body. You know what's up? Going for the wallbang. Body will be aware that that implies he's been spotted out. 2 secunde, chat, o să mă uit să... Nice little counter mănânc și ceva, bine? Get himself out of dodge. They're standing on top of each other here. Not the deepest of mollies, but it does burn QB. Excuse me. Body has been able to get out. You can see that utility that they threw. It makes you think of an aggressive maneuver. They played in front of it, but they didn't take the deeper fights. So Fnatic have been able to relocate. This boost is one that catches you off guard, subvert the expectation while scaling up that ramp. Saw this first come into a bit of popularity with Blame F and Co. So they Body can make it work. What's MYPROTEIN's flight path? What's Davi G's plan? And Davi G spotted out, but not precise from Body. Trying to punish, aware that there's 2 forward position towards A. Nice smoke. That will slow them down as this double push from Crims and Kyubi has to remain silent. It's held with a very potent angle here from Just. And here comes Davi G working the site. Is Crims aware? Is Crims aware? The shadow. Takes him down. Kyubi, good trade. Necessary. Bomb going down safe. Adam S gets it done. This is an interesting one. First round of our second OT, and it's a 4-on-4 retake. That smoke keeps Adam S safe for a moment longer. How's QB meant to contribute to this round? Bravo, Adam. Uite ce trage ăsta Afro la mișto prin smoke. Bă, ce buff are Afro ăsta, incredibil. Body on his forward position, but with an AWPer in play. Sandbags occupied by MYPROTEIN, a cheeky fake. They found the bomb at least. Davi G down. What? He adjusts, and a huge round for Koi to start off OT2. Yeah, and that's the thing for QB. His options are be noisy, go back up the ladder, and then at that point they probably hear him and they don't expect the fake. You could always fake the ladder and come back, but you'd be mega late on the retake. Or if anything, you're stuck down there in a miserable spot where the T's never even want to find themselves within the round. You think about the layers of utility they have to throw just to try and get that round. Cum trebuia să te legi singur cablul tău și să te legi la rețeaua de internet de cartier, că nu există astea mari. Păi vezi că erau bune alea de cartier, mă, ce ai? Erau bune alea de cartier. Alea mari, gândește că Digi, mă rog, RC, SRDS, pe vremea aia aveai limitare pe 5-6 de kilo. Eu pe cartier trăgeam cu 1-2 mega, era rege, ce ai? 1-2 mega era
Unthinkable pe vremea aia. Veneau ăștia la mine acasă să vadă, bă, are un Mega 2 ăsta, nu le vrea să crede că trăgeam de pe ODC cu viteza asta, era ceva huge. De seama, tot era limitat 56 de kilo până să vină fibra. Băgam, știți ce e ODC-ul pentru ăștia mai mici? Că înainte să existe torrent și alte căcaturi, ODC-ul era un program de ăsta în care practic existau niște hub-uri de-astea ceva de genul în care intrai și ca să intri acolo trebuia să ai și tu măcar, nu știu, 10 giga de urcați acolo sau 1 giga sau depinde, practic, să ai partea ta de share. Adică condiția era ca toată lumea să dea ceva, adică tu puneai niște poze, puneai niște video, puneai niște filme, jocuri, ce aveai pe calculator cu ar veni. Da, deci, și ca să intri pe hub-urile alea. Și îți dai seama că dacă aveai calculator abia făcut și vrei să descarci ceva ca să intri în hub-urile alea bune, unde găseai materiale și tot ce voiai și filme de alea mai așa, puneai și Windows-ul, puneai și orice program aveai în calculator, dădeai la share toate mizerile pe care le aveai, care practic n-aveau valoare, că îți dai seama, valoarea aveau filmele, na, toate astea, tot ce aveai, jocurile, chestiile astea, că, na, ce n-ai și băgai numai Windows de alea, căutau ăia la tine în calculator, ideea e că tu practic aveau acces full la calculatorul tău, la toate fișierele pe care le puneai tu acolo, îți dai seama, aveau oamenii acces la Windows, n-aveau ce să descarce de la tine. Da, era un fel de file list, dar nu era interfață pe site, interfața era direct în program, intrai pe hub-ul respectiv, căutai pe hub-ul la ceva și descărcai de la direct din calculator. Show de pe lume ce ai, ești nebun. Show de pe lume. Te am băgat toată ca să intru pe un hub de ăsta mare, îmi trebuia, nu știu, 10-20 de giga să dau să dau share acolo la cum ar veni și să particip activ. Da, zici că am băgat direct Windows, tot ce aveam în calculator, am dat direct toată partiția C. Toată partiția C a plecat de acolo. Da, mă rog, erau ODC, DC++, strong DC, toate funcționau la fel, era aceeași interfață, ca acum la uTorrent de lui și toate astea care sunt BitTorrent și toate astea, adică era aceeași interfață, cumva nu făcea diferență. Toate funcționau la fel. Băgai trivia pe chat la hub, bă, nu prea steam pe chatul ăla, nu prea. Nici pe Mirc așa nu prea am încercat eu să agăs pe Mirc, că n-aveam încredere. Lăsa Messenger-ul, îți dai seama, făceam rost de ID-uri de alea și pe Messenger. Pe Mirc era prea, n-aveai cum ce să combini pe Mirc, ești bun, că vorbeai vorba cu bărbat, dar tu nu știai cu cine vorbești. Iar că vedeam pe ăștia pe la sală și așa și îmi povesteau ce țepe și-au luat ce alea și îți dai seama, vorbeai luni de zile cu unul cu altul pe Mirc și te trezeai că vorbeai vorba cu bărbat. Între la concurs la 1.6 și erați amândoi bărbați. Ce ai? Era și eu socializarea la mine. De pe Mirc a plecat și asta cu ASL+, care înseamnă aici sex location. Așa te prezentai pe Mirc. Băgai, dai DM cum ar veni, mesaj de la direct și cei direct la ASL+, ca să vezi dacă dacă erai tot bărbat, nu vorbeai. Na. După era și vârsta, dacă era prea mare, nu te apucai tu să vorbești decât așa de... Bun, bravo, bun. Mamă, dacă o iau și pe asta Movistar, zic că poate să bată. Are snap-ii 14 cu 6 și pierd Falcon soft. Nu, mamă, dacă pierd Falcon și se califică la Major e rău, bă. Sau adevărat, cum zicea băiatul la prac, intrai pe Mirc, deci înainte când făceai prac, n-avea acum cum e prac.com, interfață, dai schedule la prac, pui acolo dacă ai server, dacă n-ai server, dai book direct de pe site, ca pe booking, frumos. Nu, ce, grupuri de prac mai selecte, nu, era direct canal de Mirc, intrai acolo, scrie 5 prac, dacă știai bine spuneai, hai, hai gen, vezi, hai, toată lumea punea hai, erau morți toți care puneau hai gen, adică pe aia care erau buni cu adevărat aveau canale separate, dedicate, știi? Adică aia erau grav, aveau canale de se știau toți cu toți cum ar veni. Hai că salvează până aici, că e ultima rundă. Adică nu exista, era ce? Era penal rup, dădeai numai de proști, numai de... Da, scriei 5 vs 5 PCV care era practic clan war, cum ar veni, așa era practic clan war, puneai PCV, deci n-avea sens de astea, puneai despre doar prac, și puneai no server și intrai pe server, aveau servere proaste, bune, ce au de pe lume, ce ai? Acum mai marfă cu interfațe, cu grupuri, cu dalea, tank. Gândiți-vă că înainte să existe Face-it-ul, înainte să existe Face-it-ul, prima platformă pe care se juca lumea de mixereală sau ceva era pe Mirc. Erau niște scripturi de-astea pe Mirc
și dădeai acolo, cum ar veni, cum aș pierde acum comanda să intri în match și intrai pe canale, pe Getter Network România, de exemplu, ca așa se numea site-ul. Aveai, mă rog, exista și site acolo, îți vedeai ranking-ul, clasament, tot ce trebuie, bam, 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 dar pe mie se întâmpla toată chestia. Înainte de Playzic, bă, înainte de Playzic, ăștia cu Playzic sunteți mici, copii, înainte, Getter Network, ce Playzic, ești nebun la cap. Getter Network, intrai frumos pe Getter Network acolo, intrai, puteai să zici pe ce țară văi tu, dar na, te jucai pe România dacă erai român, până te săturai de român. Și intrai acolo, și intrai mese, făceau mixuri, te echilibra în funcție ta și era un fel de elo până acum, tot așa. Doar că picul era 1000 și ceva, adică puneai de la 100 de puncte și picul era pe la 1000. Și te jucai pe mir, după care a apărut Playzic-ul, care Playzic-ul era ceva foarte similar cu Playzic-ul, foarte, foarte similar. Și acolo șmecheria era să ajungi să faci 3 negre. La o neagră erai bun, la roșu erai un 2000 elo, la o neagră deja erai 2000 și ceva elo, la 2 negre erai cam 4000 elo, să zic, pe vechi pe CSGO, și la 3 erai grav sau codat. Da, pe Barrichelul juca, câștiga pe Getter Network pentru că acolo nu trebuia să joci să câștigi meci, trebuia doar să faci fraguri. Și dacă făceai multe fraguri și exit fraguri, nu te regula cu impact, rating, cu ceva, era doar fraguri, știi? Stăteai tot timpul ultimul, făceai mereu bait, trade și de-alea și de seama, el este sistemul ăsta. El și cu Spectre ăla câștigam în continuu pe România. Adevărat, chat, mai băgat și voi un like. Am băgat la povești de astea, dar mă păcăliți rău de tot, mă trageți pe dreapta cu like-urile. Dar Spectre mi se pare că a luat și membru la un moment dat pe stream aici, parcă. Și Bari mai intră, am mai vorbit că m-am mai găsit pe la evenimente că m-am jucat și pe la câteva lanuri cu el. Who considered it, but he's exposed and cut down by MYPROTEIN. A huge recovery. Crimson found the gap. But that's 18, baby. They've got opportunities aplenty to take their map now. And Davi and Stadodo out of their chairs. Surely they close things now. And that's one of the problems on a map like Vertigo with the seesaw mechanics. Sure, it's great to be able to push and pull and pressure, but that full rotation, you can see the CTs were able to claw down all that space. And you mentioned you have to be crazy. Well, lucky they've got the bull on their side. Seeing red. With so much at stake to be taking that. Knowing Crims could have been pushed up, could have been anywhere. Double AWPs. We've seen this out of MYPROTEIN before. I think it was the final round. Afro definitely not going to be going for something quite as aggressive this time. Nu e bodigălă, parcă. I say that, he does fire off the first shot of the round. Mașina era cea tigălă, Cubia. Sau Tibibețiu. Tibibețiu. A fost Tibi la o petrecere și a băgat locația din București pe YouTube Music, ca să înțelegeți. Și râdea de mine că am băut și eu 2-3 pahare. Urâte astea, vezi? E pop Cristimi, hai, mersi de 10 gifteduri, să rămână mult de tot. Da, băi, Adame, să ai, frate, haide! Trouble, Fnatic in jeopardy, Matty S is flustered. Haide, Coriu, dă-le gol! E pop Cristi, mersi de 10 gifteduri. Au un sistem ăștia Movistar echipă, au un sistem de echipă de alea, joacă bine împreună, să mor. Bine, și la Fnatic cam la fel pe fraguri. Similare oarecum echipele în punctul ăsta, adică nu ai carry-uri neapărat mari de să joci în jurul unui jucător, joci. Na. QB in wood is going to hear some extra steps. Zafro, he saunters on over, he makes his way, but you're coming to a stacked site. This has to be picture perfect. This is terrifying. How do you get in here? Afro to flash. And down to NaVi, swapped out the AWP and nails it. Reaction speed test. Screen white. Pulls the trigger, swinging through, reads more from Matty. Yes, he can't get it done, it's the Dodo. Solid. And only Afro can save Fnatic now. Nu, după ce era grupa B la ascensul, după care se ține în Asia, după care în America și abia după se bagă stickerele. Bravo, bă! Omul meu pe aeroterma să moară Jana, ești nebun. Making some noise in the celebrations there, blowing off the eardrums, but Stadodo blowing him out of the server. 30 kills in total by the time that one has come to its close. And someone who's had a rough time on the AWP in the run-up to this best-of-3 match. A very important one, qualification for the major. But we have the panel standing by to wrap up Vertigo. Bine și de longhi. Mamă, ce mes să moară Jana. Te pup, Vladra, mersi frumos. Băi, chat, hai să facem, hai să plecăm cu unboxing-ul și după care să ne uităm un pic de update, bine?
Pregătiți de unboxing? Ia vedeți chat. Ia vedeți chiar. Ce au jucătorii în mână, vezi? Le-am tras pe dreapta. Nu mai știu cât au fost cu tot cu transport, că am împărțit transportul cu Mișu. Dar a fost cum și transportul, parcă, ia vedeți. Așa vin. Să fac giveaway zilnic, facem și giveaway zilnic, nu-i problemă. Uite, așa arată unul. Sunt overpriced, da, păi v-am zis și eu că este overpriced, deci nu e ca și cum vin la... Am zis și eu că este overpriced. Lasă marf. Și uite, le pui așa și gen, sunt exact alea cum ar veni, bam. Și ca să le pornești, ele au niște butoane aici, mă rog, au și un USB-C, dar nu știu exact unde e USB-C-ul ăla. A, uite, USB-C-ul e gen pe lateral aici, au USB-C de ăsta. Uite. USB-C, nu? Da, USB-C și USB. Să le încarci, să dai, cum ar veni, o să dai și cu ele zi baterie, dacă rămâi fără baterie la telefon și le-ai încărcate, să încarci un pic telefon. Și că le pornești așa, apeși pe ăsta aici. Dar n-are baterie asta, cred. Nu. A, uite, ăsta are baterie, dar are puțin. Uite. Uite. Și vedeți cum e cerculețul acolo? Mai sunt două, adică are 4 trepte de viteză, dar n-au baterie și să le bag la încărcat. Și mai au o chestie în pachet. Hai că uite, vin cu astea două cabluri. Vin cu astea două cabluri care le încarci. Și care să le bag la încărcat acum. Și mai au săculețul ăsta aici, care să transporti... Na, aia mea! Mamă, ăsta deja s-a încălzit, ești nebun. Și e pe treapta 1. A, nu mă uite, stare baterie. Stare baterie. Dar și avem și eu, Alexandra, unul încărcat, unul descărcat, să mor. Uite. Și dacă ți-ai apăsat, se închide. Te duci așa cu ele. Da, mă rog, hai să... Ăsta e cald, îl bag pe ăsta la încărcat. Ce sunt încălzitoare de mâini. Încălzitoare de mâini. Se fac, adică îți fac cald la mâini. Atât. Hai să bag o de asta la încărcat. Hai să le bag la încărcat. Nu merită, adică nu vă gândiți că merită bani. V-am zis, există opțiuni mai ieftine și mai ok, gen dacă vreți să vă luați așa. Pe lângă opțiile de unică folosință, dar... Am băgat la încărcat. Bun, hai să vedem update-ul, chat. Make it work. Mai bun caloriferul, logic, dar dacă stai la calculator nu poți stai cu mine pe calorifer dacă nu l-ai lângă tine. Valve has really been on a roll with updates lately. Just yesterday, they rolled out a silent update, and now we've got another update in our hands. And also some behind the scenes, and there's good old FPS news. Thor, as previously mentioned, has been at the forefront of conducting benchmarks, and although performance may vary with different systems, it seems to have struggled. Deci, s-a rezolvat cu FPS-ul ca idee, au revenit FPS-urile, cei care ați avut probleme la ultimul update. Cu ultimul update s-a rezolvat ca idee. After the arms race updates, and many others would agree. The good news is that after the unofficial or silent update released yesterday, which I'll cover right after this, Thor noticed a huge improvement in performance, bringing it back to where it was. Since this update was yesterday, you've probably noticed a better running game already. But the timing from Valve is not a coincidence. We're in the middle of the RMR, and that is going to be a very big focus
focus, as you will see with a lot of the patch notes and a lot of things that Valve are currently working on. Yes, even bringing the performance back is part of that equation, because you see, a lot of players had to play on less than ideal PCs. So sure, you could argue that the PCs needed better hardware, but the performance decrease of the latest updates could be seen as more of the problem, which shouldn't be a problem anymore. Now let's talk about this silent update. It came out yesterday, and one of the biggest things about the update, aside from bringing the FPS back, is the stream window in the main menu for the major RMR. You can drag the stream around, and a really cool feature is clicking on the CSTV icon, which will connect you to the CSTV server. From here, you can watch the game however you want, and also choose which player you want to spectate. And that is more or less the silent update. For the official update released just hours ago, we have a couple categories here. Asta cu CSTV un joc era și înainte, mă, chat așa de la modul dai click direct și te băgați sau trebuia să copiezi ceva sau cum era, nu mai țin minte. Că apărea stream-ul și în joc, dar apărea diferit oricum. Da, au schimbat și procesoarele, da, au schimbat de la 5950 la 5800 X3D și că sunt mai bune. Worth exploring. Some are actually really good updates. Remember, most of this stuff is for the RMR and the major, and it's not that difficult to see why Valve would want to focus on that for the time being. Now, one thing we really need to bring up ASAP is this new Bob setting that was just introduced to the game. Some of you probably didn't even notice it. This is finally an answer from Valve regarding our favorite missing character in the game. The new setting is like an alternative version of the old Bob. Now, I personally don't hate it like a lot of people seem to, but the good news is that Valve are at least finally experimenting with Bob settings for CS2. That is something at least. Bă, trebuie să dați feedback pe ăsta, mă, că gen nu știu dacă o să lase așa, adică nu cred că e 100% că o să rămână așa, că v-ați zis că au băgat multe chestii pe care le-au schimbat, trebuie să dați feedback, că e o chestie nouă, vă dați seama, adică Moving on with poate să mai modifice, poate na. Oricum aveți setarea asta pe care o puneți, gen și e veche, adică puteți să dezactivați. Dacă puneți căl underline use new Bob 1, vi se dezactivează genul ăsta pe care l-au pus ei acum. Like an alternative version of the old Bob. Now, I personally don't hate it like a lot of people seem to, but the good news is that Valve are at least finally experimenting with Bob settings for CS2. That is something at least. Moving on with the official update and its patch notes, we start by seeing fixes for animations, most notably one for climbing ladders. Am mai făcut toată parcă fix pe scară. Here you go. And as you can see after this update, things look, well, much less cursed. We also see a fix for menu agents wielding tasers, although they seem to work just fine for me, and a fix for kukri knife holding animation during team intro sequences. Next, we have some spectator updates. Remember, most of this is for the RMR. A lot of familiar faces are back, such as Spec Player and Spec Go-To, which now work in CSTV and demo playback. Under gameplay change... Asta cu CSTV-ul cred că trebuia pusă la Open Call, dacă chiar se chinuia un pic, pentru că mi se pare că la Open Call s-a uitat atât de multă lume pe mizeria aia de CSTV care era așa, adică făcuseră un fix și atunci, dar mi se pare că trebuiau băgate de atunci, pentru că au fost multe probleme cu CSTV-urile. We have two related to Deathmatch, where the Zeus can be bought each time you respawn, and will rebuy if not in random weapon mode. And not just that, getting a second Zeus kill in the same life will earn double points. Okay. All this is an effort to really get people to use the Zeus and to troll other people during Deathmatch. We also see logging, more RMR related updates, and then the miscellaneous notes are actually pretty interesting. First one for improved view model animation smoothness when frame rates are low or unstable. This seems like a good quality of life update. Here is before the update running at 10 FPS, and here is after. Honestly, there might not be a difference here, but whatever, I decided to record the comparison. Next up, we have fixed issues with implementation of scan code-based key bindings. This makes it so that key bindings in CS2 are consistent across different keyboard layouts, which was a problem not too long ago. Some German people are very happy right now, screaming, "Ja, Mann!" And now we get to the added performance diagnostic HUD element, and as it says, can be configured in the game settings menu in this new category called telemetry. What makes this interesting is yet again the timing, since a Reddit post was recently criticizing CS2 for not having an official FPS counter setting, which a lot of other games do. This is pretty cool, not gonna lie. We finally have an FPS counter, which is not some budget looking show FPS console command. With this, they also deleted the old CQNet graph and other related commands to streamline this new feature. We then see various fixes and various performance improvements yet again, but hiding in the middle of these we see this one, fixed sniper scope
scope, performance hitch, and adjusted visual treatment. The performance hitch part of the update should remove a brief lag or stutter. It sounds like it's supposed to fix this little half-second hitch, which can be seen in this video. Big, if true. Now we get to the map updates, and the highlight goes to this video showing off how... Bă, Radu, ideea e că nu e vorba de clickbait, bro, că lumea poate să intre, întreabă când joacă NaVi și yes, eu pun titlul că joacă NaVi și Coi pentru că mi se par niște momente foarte importante pentru România, faptul că se pot califica 2 români la Major în ziua asta, faptul că urmează să joace și Nexus și alte echipe în grupa aia și eu las în titlul asta pentru că oamenii care intră după live, că nu toată lumea poate să intre astăzi pe live, e vineri, nu mai e plecată, mai vine și intră, bă frate, la cât joacă NaVi, la ora aia, ok, cine vrea stă, cine nu se uite, eu nu primesc nimic dacă intră și iese, gen, nu mă ajută cu nimic chestia asta, scopul pentru mine este să stea cât mai mult oamenii pe live, asta m-ar ajuta pe mine, nu e vorba de clipei, dar află lumea la ce oră joacă și după care o să revină la ora aia sau poate mai stau între timp sau poate nu intră sau... Înțelegi? De asta fac chestia asta, de-aia tot timpul las cel mai interesant meci în titlu, pentru că pentru asta ar intra lumea și dacă vrei te uiți la altceva, dacă nu cauți ce te interesează pe tine. Noi suntem live oricum câte 8-9 ore în principiu, deci nu contează. Ia vezi voi critica aici frumos. To exit the map, which is now a common trend in CS2. I guess they're trying to escape to CSGO. Valve replied with the Fanny and have fixed the boost to prevent people from escaping Anubis. The rest are smaller and more or less clipping improvements. Peace. Interesant. Ia să vedem. La ce oră joacă depinde de meciuri. Poate să înceapă mai devreme, poate să înceapă mai târziu. Sunt teoretic al 3-lea meci astăzi. Dar depinde de meci. Nu, de-aia, că ieri toată lumea a intrat și spama toată lumea. La 6, la 6, la 6 și a început meciul la 5. Depinde de meciuri. De-aia zic, e pusă o oră estimativă, dar din nou nu înseamnă că o să înceapă neapărat la ora aia. Depinde foarte mult de meciurile dinainte. Dacă meciurile durează mai mult, începe mai târziu. Dacă meciurile se termină mai repede, se termină 2-0, 2-0, poate să înceapă mult mai devreme. Depinde din nou de... Unde e mai aia? Telemetria asta, a? Always. Show ping always. Show packet loss always. A, nu. Să pun doar dacă sunt proaste astea. Packet threshold, nu știu ce asta. Ia. Ia să ne merge serverul de respawn. Doamnește. Merge, băi, nu mai suferi. S-a spart ecranul în două, mai dau data alta. Stai așa, s-a băgat. E problema, rezolvăm imediat. Așa mai face și scena asta, frate, nu e problema. Chill. Ia uite. Aută-l, băi. A, uite, scrie în consolă /gun. Cred că am nimerit, mă, AK-47 aia. Nu. Care, bă, care e AK-ul? AK-47 legat. /AK. Bă, parcă se mișcă bine jocul așa, văd că am FPS-uri peste 400, e ok. Vezi că s-a mărăjat, cred că când fac upgrade și rămân FPS-urile astea, cred că pot să-mi, la următor upgrade, cred că... Gata, mă, ca uite, frumos. Am rămas o răpadă aici. Ce e Bob acum băgat? Nici mi-am dat seama că e Bob. E Bobul? Eu am Bobul băgat acum, chat? Am Bobul băgat acum? Ce măi, moar fără, ești de bun, nici nu m-a simțit. Să mor de mi-am dat seama, nu fac catering, că nu știu, nu mă deranjează, ești de bun. Țin tapă, chat, țin tapă frunte. Și am rupt. Ce măi, nici mi-am dat seama că e Bobul, lasă așa ce e. Eu oricum mă jucam, mi se pare că ăsta e default, cred cum era, nu era așa și pe CSGO, default sau cum? Că eu mă jucam oricum cu default, cu Bobul default.
N-am dat astea gen, adică nu mă deranjează. Dar nu înțeleg, lumea a cerut câlăbob. De ce e nașpa gen? Adică care e diferența? De ce e nașpa? Că... De ce e nașpa față de CSGO? Adică în afară că acolo avem mai multe opțiuni să-l customizezi, care poate o să vină și alea, dar... Că slow server frame rate 21 e... Ce aia mă, e bine rău. Bine, sincer, frame rate-ul ăsta de 20, nu știu ce să zic, ar putea să... Cred că ar trebui să-l scot pe ăla, ar trebui să las doar FPS-urile, sincer, că ping-ul și alea... Cred că așa o să fie, gen, o să fie doar... Sau if condition sau... Nu, never. Așa, gen, doar FPS-ul. De ce mi-apar astea, mă? N-am salvat sau ce? Slow frame time FPS, show ping și pachet los. De ce mi-arată astea încă? Cred că e băguit dacă le scoți în timpul... Că Bob 5 de pe CSGO nu se mișcă arma nici măcar puțin. Păi și de ce te deranjează astea? Că îți dai seama cumva gen obișnuiești și îți dai seama și că n-ai acurateze să tragi. Și cel m-am știat în chat-ul că arma să nu se miște. Mereu m-am știat gen cumva spre default așa. Și cu view model-ul, adică... Se mișcă bine, mă, jocul, mi-mi place să mișcă, să mor. M-am luat la duale direct. Și respawn-ul ăsta criminal. Trage Ronaldo grasul să moară Jana. Mă, vezi că au început băieții să dea drumul la brațe pe respawn. Chat, să-mi pun sensivitatea lui Donk. Să trecem la o nouă eră chat în care să ne mișcăm sensivitatea lui Donk. A? Să încercăm să devenim Donk. Să încercăm să devenim Donk, mă, chat. Donk. Da, chat, sunt Donk. Gata, chat. Au trecut zilele în care mă jucam 2-3. Sunt Donk acum, o să fiu full onliner. Full onliner, chat. Donk are 800 cu 1.25 dpi, pe și am 400 cu 2 cu 2,5. E aceeași sensibilitate. E aceeași sensibilitate. 800 dpi înseamnă de 2 ori mai mulți dpi și sensibilitatea de 2 ori mai mică, adică e aceeași sensibilitate. 800 dpi cu 1.25, același lucru. Sor la spray, stați un pic, bă, trebuie doar să ne obișnuim un pic, ești nebun. Doar să ne obișnuim un pic. Vreți să vreți un spray? Nu, chiar asta. Ia uite-l, frate, uite-l. Bă, e Donk, e gata, ce aveți, ești nebun, sunt Donk. Donk, gata. Asta e noua mea sensibilitate. Și așa trebuie să fim mai rapid. Un pic, e un pic derby la spray, dar ne obișnim un pic, nu e problemă. Oricum nu m-am mai jucat de mult counter, deci 2-5 ăsta o să mă ajute 100%, ești nebun. Donk, mă, ce aveți, Donk, direct. Aute. Donk! Doar că trebuie să mă obișnuiesc să trag mai calm așa un pic. Donk. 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 Când începe chat meciul? Vreți să vedeți un transfer? Mamă, șer că unor când mă întorc am... Au, le-am dat lui ăla să zot. Donk. Donk. Ah, m-am omorât ăsta. Am putut să-i fac Donk. Donk. Chat, ținta asta 100%. Și voi. Intru pe respawn, connect, dă-mă.jaxyyytv. Donk, mă, ce aveți? Direct, gata. A făcut
trecerea. Oricum doream de super mult timp să fac, măresc un pic sensivitatea. Dacă Dong poate să fie cel mai bun jucător din loc sensivitatea, trebuie să fiu la același. Dong. Yet Dong. 13-8 tanca, 1 la 1 la mape. Mamă, acolo s-au jucat două hărți și aici una singură. Deci la fiți mici de parte, mersi frumos de compliment, apreciez. Aoleu. Ce-na? Mersi frumos de... Hai să facem 2000 de like-uri, bă, chiar, bă, mă fiți gogoșeri. Mai fiți gogoșeri. Pistol round for Fnatic. And we've already seen him have some moments in this series. That is a great way to kick off your map choice, and you should be content with that. Massive work. It's a 5-on-5 retake of the B bomb site, looking precise, staying clean, and not letting the moment get the better of him. Da, laudăm trade. The beautiful work, and it really has to go down to the power of that ancient mousepad. I've heard it's been handed down from family member to family member to give him these powers. Hey, if it ain't broke, don't fix it. Și-a făcut navier. Păi dacă astăzi au meci de calificare, oare ce au făcut navieri? Am și uitat că nu am dat like. Bine, mă, frate, uitați toți că n-ați dat like. Nu facem 2000 de like. Nu e problemă, frate. Nu e problemă. Și eu care joc 1600 de pe 2.500 mi se pare mult rău de tot. Ești nebun. Nu știi că tu ai practic sensibilitate 10, ești nebun și am 2.5. Trebuie 10, enorm. Enorm. Steals that one. It is an eco bash though, you know, not as nice as a pistol ace. Bă, frate, mai țineți minte cum am zis că dacă facem ieri 5000 de like-uri între Tonia pe live, a fost Tonia pe live ieri o oră întreagă. A fost, da? Deci cine n-a fost ieri pe live, la meciul de la NaVi de pe Ancient, da? Toată prima hartă pe chat a fost Tonia. Acum, da, dacă vreți să vină iar, știți ce aveți de făcut. Știți ce aveți de făcut. Dacă nu, asta este, nu-i problemă. E ok. And there goes Cave Smoke. Thrown out by QB. Okay, so hold at bay in middle for now, and they're not going to progress fast. So I like this from Fnatic, not giving it the whole hog. Gonna take their time. Addis about to drop in the molly, will do. Mopo's committed, the flash forward, and oh, singeing in his own flames. That one, messy. Oh, it was very audacious, wasn't it? Mopo's, he'll take an aggressive stance. Actually goes behind the smoke. CosminD clear. Bă, nu cred, nu știu sincer al vorbit. Acum intru să văd, n-ai văzut Andu ieri? De fapt n-ai văzut că erai ieri prima hartă pe Ancient? NaVi CS2, pe lângă că o să vedeți că NaVi CS2 au moderator, dacă or mai intra vreodată la meci, poate intră și azi. Bă, frate, au fost full pe chat non-stop, ești nebun. Deci prima hartă scriau, nu știu cine era, dacă era ea sau dacă era, nu cred că era ea, cred că era altcineva. Bă, dar se scria full, ești nebun, full. Starts to pre-fire, one bullet shy, fought and traded by DaviG. Yeah, important. Davi had just started to transition over just in the nick of time. Now Afro's got this broken walls position. N-am văzut titlul șefului, intru la tine din plăcere, nu-mi place la ce uităm. Apreciez, mersi frumos. Bă, îmi place, mă, frate, să mă voi la meci. Dar, sunt mulți care sunt la muncă, mulți care sunt la școală sau ceva și văd NaVi, intră, întreabă când e așa și ești tu să vină la meci. Dar așa dacă n-aș pune, poate nu intră fix în momentul ăla și... Sau poate nici ar intra pe stream azi, poate dacă nu erau. Și atunci n-am mai bine așa. Dacă nu știu că... Dacă bat aici Movistar... Crims can take cave, takes the head, looking for Just, may not be anticipating him here, no, not at all, knife was out, nade was out. And Just clean. Dacă bat aici 2-0, ar trebui să înceapă mai repede, dacă nu, să vedem. Important kills from Just. And Fnatic will drop the first adică mai e și mai este și un match înainte pe nume Face cu Eternal Fire. Cum ar fi să-i bate Eternal Fire chat pe Face ăștia și să aibă Face 2-2, că nebunesc. Lol, deci Falcon s-au luat Vertigo și au pierdut Ancient-ul lor cu Amcala, ok. Nu joacă Mirage. Elbow smoke, molly. Oh, and just chunking down B lane. You can see those H's over the wall in combination with that molly. Eu care căutam să văd meciul ăsta, era să nu intru la tine văzând titlul cu NaVi, căutam alte streamuri de nebun. Cum adică? La ce meci te referi, grecule?
They're gonna have a hard time. They're in, Alex. They're in. E dacă intri pe călătorul la meciul cu Navi, vezi primul meu acolo, nu? Sau la ce te referi? But the bomb's not across, and it doesn't matter because when MYPROTEIN pushes in, he loses his life, and it's a messy spray. No bullets to Dodo, only 4, and he makes it work onto QB. Look at Crim's flank though. He's taking all this A main space. He is on the lurk big time. They can pause. Matisse can chill his beans for a moment. Bomb loose on the side. Sadul ăsta trebuie să facă ceva, să ia info, să... They're aware. Certainly considering it as an option. Just grouping up, hoping to be able to trade off of one another. Matisse in the smoke as they Îmi dă cu eroare cu fișierele tale. Ce? The speedway clear. Ai eroare pe Steam? Dă-i verify la joc. Far enough shots in cave. Implies a bait. Dodo's flanking him. Is Matty ready for this? He's looking at it, but it could be timing. 30 seconds to pick that up. From behind, Dodo strikes, they divide, and it seems that they conquer. Bun mid-round ăsta aici, 2-2, bun rău de tot. Bun rău de tot. He has a good idea of how they've set themselves up for this one, but there's 2 of them on this screen. Spots out to Dodo, nails the shot, 14 seconds, fakes it out, oh, the crosshair was on his head, he couldn't quite draw in time, couldn't pull the trigger. Deci se folosesc la două tipuri de căști, unele de antifonare, unele sunt pentru sunet. Căștile mici sunt pentru sunet și alea mari sunt pentru antifonare și microfon. Pentru că au un microfon foarte bun, care izolează orice alt sunet din exterior și se aud doar ei pe Teamspeak, ca să fie comunicarea cât mai clară. Și, na, să nu se audă gălăgie de acolo, că vă dați seama, sunt mai mulți oameni în studioul ăla cu aia care filmează. Na. Acum e mapa asta al lui Movistar. O să vedeți că la început de rundă scrie sus acolo sub scor, dacă o să vă uitați, o să apară. Deci cât o să fie PGL Major-ul, la fiecare început de rundă, dacă vă uitați pe ecran, o să apară acolo, acolo e harta, cine a câștigat și cât e scorul și tot. Și în HUD, vă dați seama acum, de exemplu, că e 1-0 pentru Movistar Coi, pentru că au deja o bulină. Dacă vă uitați acolo pe... deasupra numelui au o bulină albă. Deci au prima hartă câștigată. Da, a întors cu pe Vertigo, da. Oricum a fost ciudat de tot, ne-am luat la vorbe, la discuții, la dalea, n-am înțeles nimic din meciul ăla. Regress from Davi. Alright, from Davi. Davi G. Spotted, Dodo getting hunted, and in the flames, QB does prevail. Yeah, he's a dead man. If can just find this frag. It's caused the rotation. Understandably so. Gotten away. Even better. Matisse, oh, precise. Nails Adamaz. What can Davi G do? He seems quite the lot. Not expecting this from Matisse. Okay, well, lost in the source was Davi. Expecting a larger leak out of the cave position. The dink is good from MYPROTEIN, but the frag is better from Crims and Fnatic with the guns coming back out. PGL după ce au scos procentul ăla de la armură, mi se pare tare rău de tot. Procentul ăla încurca rău de tot, procentul de la armură. Și acum că l-au scos, mi se pare tare. Și v-am zis că e posibil să-l scoată, că și blastul la început au dat drumul la HUD. Am zis că mi se pare că n-are niște informații și la câteva zile după ce a mers HUD-ul ăla la Major, au făcut un update și l-au făcut mai bun. Că și ei acolo au venit cu vreo 2 versiuni de HUD până l-au mai făcut în timpul meciului. Nu știu cum au ascultat pe mine, poate a dat altcineva feedback, nu cred că pe mine neapărat. Time out to discuss it. Fnatic are the ones on the back foot here. Well, actually, I said that they were going for the force buy. Poate au dat alții feedback, că n-am urmărit. Joacă Nexus pe 19. Adică nu garantez 100% că de la mine să... Andrei Hamza mi se de follow. Cu 2000 de lichele, băi. Joacă spirit de la armură, da, în grupa cu Nexus. Pick it up, or is there a skill? Is there a skill in making we had sure? in a major, Alex, in the early days where we were hitting the timeout button and one of my boys hit the timeout button twice. Care procesul în crearea unui... Pana mea, în primul rând, te apuci de... probabil de jucători, adică, na, e un program, practic, un fișier care citește niște valori din joc și ți le interpretează în funcție de cum vrei tu. Și da, procesul începe prin crearea de design, adică există un designer care îți creează grafică pentru tot ce vrei tu să faci și după care se codează grafica respectivă.
Dar cu designul se începe, adică vine cineva, zice, bă, uite, am vrea să arăt așa și ca nu vreau pătratele, nu vreau colțurile drepte, hai să le facem rotunjite. Nu-mi place culoarea asta, hai să facem mai așa, nu-mi place aia. Și se dă feedback constant până se ajunge la o versiune care, bă, uite, așa e ok și așa și după se implementează, se testează în durlezi demo-uri să vezi dacă funcționează, sau te uiți la meciuri live, să vezi dacă funcționează și nu dă erori în anumite situații și... Na. Cum poziționezi informația pe ecran? Cod, mă, ce aveți? E cod. Long range 5-7 to the face, but lives to tell the tale. We'll see the bomb go in. So they may as well give this one a look. QB24, Afro 60. This is a very difficult 1-on-3. They are worried about the cave flank. Mike e un băiat care intră pe chat aici, Mike, care e moderator și el face HUD-urile la Nexus. El cred că poate să vă explice mai mult dacă o să intre vreodată pe chat. Care, Vlad, de exemplu, face designul la HUD-uri. De-aia e hater pe orice alt HUD. Logic. El poate să explice cum e partea de creație, dar implementarea de cod și așa, poate să zică Mike, el face chestia asta. Cel mai clean HUD, bă, sincer, se bate cu ăla de la Blasta, Natgan ăla e. E doar diferit, dar amândouă sunt clean. Bine, îmi place la de la SL, că e mai OG așa, nu știu, asta zic că lumea ce e urât, e alea, adică mi se par marfă. So they're coming through that smoke. Aggressive maneuver. Oh, it's a good one. Yeah. This fight here, great clears from Crims, even gets the follow-up. You can see how disjointed it is. They knew that there was another player towards long because of the boost that MYPROTEIN was a part of. Fragile from MyPROTEIN. Yeah, I know, it looks like a fifth. A guarantee. Matisse gets himself to Dodo through the boards. Good bang. And goodbye. Erorile alea de la sus, voi de la HUD, alea nu sunt niște erori. A dat la pe calculatorul pe care se face observing, a dat cineva alt tab. Eroarea aia. Aia cred că a fost eroarea. Și n-a fost ceva de la, nu cred că a fost de la HUD, cred că a fost de la un alt program. Că se folosesc mai multe programe. Că de seama, un HUD ăsta practic e ca HUD-ul de pe CSTV, să zic. Camerele sunt adăugate separat și poate se mai creează conflicte între programe, poate mai complicat un pic. Dar cum au ales China pentru că e o regiune foarte mare și probabil vor să dezvolte jocul în regiunea respectivă și îți dai seama că dacă se face major în Asia, e huge. Adică nu s-a mai făcut vreodată major în Asia, to be honest, nu? A făcut vreodată major în Asia? Nu cred. O să a făcut. De ce nu sunt jucători de culoarea black? Sunt. E refresh la Prizi. A fost Shazam. E Joel acum la TSM. This one hasn't been as much of a tug of war just yet as how the previous finished. Light on still in the investment departments for poor. Bă, toate producțiile sunt acum doar diferite din punctul meu de vedere. Adică sunt doar diferite atât tot, adică toți au producții marfă în momentul de față, toți au content în pauze, toți au, adică chiar marfă. Pe bine joacă fanatic pe partea asta. Ai văzut că TSM-ul vrea Poison locul în modul? Da. Nu cred că modul e problema în echipa aia. Da, cine știe, Oh, Marpos, what are you doing? You gonna push it? That's crazy. That's too much. That's so much. That is. He always does too much, doesn't he? That's a little too much jam in the donut, if you know what I'm saying. There was a minute left on the clock. They just had them contained. He just had a round-winning maneuver. Did he not spot the bomb? He must have known the bomb was there on his mini-map. But now Adam S is a dead man, and the round falls apart. Well, if he didn't know what the bomb was there, why would he even smoke it? No, that's a good point. Yeah. But this is what we're talking about. Major qualification on the line, and you're going to make some interesting maneuvers. I mean, yeah, he will win you rounds with those maneuvers, and he'll lose you rounds with those maneuvers. Well, can Dodo win a 1-on-3? He's in T-spawn with the orb. The bomb's just in front of him. Yeah, it would be impressive. Oh. Snatched. Thank you. If they're just a touch more on the keys, Body's even second guessing it. They're going mid to B. It's a good call. Mid to A, excuse me. I can't catch him. No. He's chasing Ghost right now. Where are you? The save is the best. Da, nu cred, adică nu cred că modul e problema la TSM, dar nu m-ar mira, adică politica la TSM, nici am înțeles, e orice jucător bun găsesc să-l ia, știi, adică, na. They're running, they're noisy. They're making some steps as the Dodo grabs one.
And I think that's all he's going to grab. But yeah, Fnatic. Bit of a classic there. Chad, revin într-un minut, bine? Understandable that it wouldn't going to be with the full commitment. And then it was the will he push, won't he push? He does push, he gets the kill. And then Mopos happens. What can I say? I can't justify it. I can't I'll tell do you anything why. about it. The bull, El Toro, he saw red. Yeah, And he just started to charge. That's how we explain it away. Oh, that will sour the camp, sour the mood. Krim summarizing how Fnatic are feeling. It was indeed good shit. But 2 rounds is all they have on this CT side now, and that will be insufficient. They have to dig deep for the remaining 4.5. Here's the thought process, right, Alex? This is what I think he sees. Okay, so I've just killed the bomb. Or I've killed the player coming back to get the bomb. And I've smoked off main. There's no way they wait 20 seconds behind a main smoke, right? Surely they go forward. So if I push the smoke, maybe there's an opportunity. Sorry, what? Did he even see him? Was that just blind P250 spam through the smoke regardless? I believe it was. Crims is down. And QB could be his next victim. Needs the smoke. But that gives him some info. No one was pushing. Still, Sododo and Adam S will chill. As they should, because... Oh. Okay. This is just pistols and armor, an MP9 and the Sododo orb, and it's coming together beautifully. Just as we said, rounds becoming compulsory for Movistar Koi, and they are just 3 frags away. Matisse is alive though. Oh no! Timing just as he started to leap with his knife out. Afro's down, and there's round number 3. Chad Birchall with the review. Thank you very much, Chad. Appreciate that for the insights. It's great. What's in the water here in Bucharest? Trying to qualify for the major, I guess. There it is. Look at that. What? Just a couple of bang, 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 bang. That's how that one went. Yep. And a Gadush to follow up right there. And this was a... Yeah, but we have seen some... what's the term? Questionable decision-making, I would say, across the course of a lot of matches here during the RMRs for Group A of the PGL Copenhagen CS2 Major. Tactical pause. And you can, look, Blair, as I mentioned when we started this second map of play, was discussing on the desk. These people are humans. They're very nervous. They're trying to achieve something which is very near and dear to them. And for 6 out of the 10 players in the server, it will be their first time ever attending a major. So, you know, I don't want to call it indecision. Let's call it misdecision. I think I've just made up a word there. No, but it works. You know, it is a little bit more likely to happen. Oh, for sure. My palms were sweaty in the 10-man last night. Double mollies, double HEs, full mid control. Adam, smokes deep, elbow locked off. Stalling tactics as Flash at the ready from Afro. They're coming through. Adam has to be tested, and he gets them both with a white screen. Shut down. High impact from Adam S. He started with 0-6. He's found himself high impact frags. Recovering himself. And an uncomfortable one for Body and Afro. 2 Frenchmen. Trying to work their magic. With the type of rounds we've seen so far, Ce-a făcut mai ăla Tadames pe piept? How can this one go wrong or also right for Fnatic? Afro on the search. Să vedem acest sandwich. Mopos on the off angle. Acest Spotted sandwich, now, ce Afro zici? with the first. Swings to slide on through as the rotation on the way. Body's got another. 2v3. Coming together. There is that cave flank. They have to... Oh, he's pushed the Molotov. Sododo just lemming. Adam S fortunately stabilizes, and that flank now should secure the round. A wallbang could win it, but he doesn't go for it. A nade as well from Adam S could win it right here, and there it is. Just will find it. Scarier than it needed to be. Yeah, and a bit of an eyebrow raise there from Adam with how that one started. Felt like he should have been able to put it in, but as I just mentioned, anything's possible. Some of these... La Hero AWPM.
plays Nice. are going to open the door, pushing through mollies, E thinking you're focusul doing la the la right cameră. thing, you offer yourself Pana up mea for mănânc free, și de-aia nu e things focus start la getting a cameră. bit Eu ok, squirmish. e I focus do like mă the bag în fact cameră. that just on the flank through cave did not try and go for the wallbang. That could have just been miserable. The fact that he was an unknown entity, just win the round. Don't worry if the bomb gets planted. Deal with that later. Make sure that you're able to notch another. There's 2 more rounds in this first half of play. Recovered now by Koi. 6-6 and a pistol. You could still get things done in 2. What's the opener looking like from the international squad now? This is a bit of a spree now from the CTs. Fnatic have exhausted their finances if this one fumbles. Nade it. Spam it. High off the mark there if he was looking to clear the smoke. AWPutin looking to bop it. Keeping that elbow smoked. Matisse. He's had one hell of a start to Ancient. Adam, there's no cave support, my friend. Thinks better of it. Yeah, Am niște idee ce understandably so. mănâncă, If there ești was nebun. cave Știu doar support, care I can curcan în el understand, atât, dar 'cause there's always the are chance ou, to mazăre, trade cașcaval, brânză, on nu the știu jump care, spot. How much rișcă, pâine, nu știu unde asta și seen mănâncă. there by E Afro? ok, mi-e It is foame. quite a defensive line from Stadodo. Donating smokes as Davi does cop a bullet through the boards. Ce să zic antrenorul, mă, că e full de piept de curcan, are ou, Yeah, pierd double donut și setup. pâine, gen nu e nimic rău. QB. Oh, here we go. Din ce mănâncă aici, cel mai rău lucru e pâinea. On the close angle, he knows where Davi G is or was. The smoke will sow some seeds of doubt. The only problem for Koi, Alex, is if this double donut setup moves. Because I think with the way that Fnatic are postured, they might try and go donut to A. Yeah, looks like it with the red smoke going down. Just needs to bait. They missed their smoke. They're still Here they coming. come. Just needs to take the contact, bait them in. Body goes down first. Now it's time for AWPutin to activate, and just like that, the CTs massacre the Fnatic threat. Still though, QB and Afro piecing it together, all onto AWPutin with 9 seconds left. There's no way, he just has to live. Afro's got nothing to do, there's no way in. What can you do? AWPutin is going to have to survive. 3 seconds, 2, 1, after time, Afro goes down. It's bleak out there for Fnatic. Poor, stuck to their guns. I said they couldn't move that setup. As long as they stayed double donut, they were in such a powerful position. You could see the fight coming. You could see the hesitation once they were blocked in cave. Didn't want to hedge their bets towards B. They hightail it straight through middle into that setup, and that setup pays off. Beautiful stuff. Exactly how you hope it goes down. You're hoping that they're more in transition at this point if you're Fnatic. Why aren't they moving? We're putting pressure elsewhere on the map. And then Adam just about staying alive. Gets it done. Look at that buy. Adam, regele. In the final round. It's pistols. It's Crims. The Ce le face Adam? first could be more. Spamming the smokes, bodies there. Matisse, finishes the job on the Mac 10. AWPutin is going to have to get another one there, but Matisse has just run him down, finds the upgrade. It's a 3-on-3. Afro just taking a bit of a info push. Confirms the AWP on A. MYPROTEIN, look at him go. They'll hear this. They'll hear this. But Stadodo's taken down Afro. So the donut threat neutralized. They heard the push from MYPROTEIN, which does imply the B site could be good to take. Well, this is the thing, right? You have to ask the question. We know that the water sound cue was made, but what are the comms like in that moment? You imagine while you're trying to establish that round, things are pretty chaotic. So MYPROTEIN will clear out middle. They have a good idea it's not A. He'll be there on a relatively fast flank, and they both come through cave. So I guess they'll always be quizzical of a ramp push. You can see it being acknowledged right now. Getting the bomb down. Planted for ramp. This frag is everything for QB. MYPROTEIN didn't see him. MYPROTEIN didn't see him. Oh, information only flows one way. Doesn't matter when Matisse gets owned by MYPROTEIN. Knew he was coming and everything. Okay, QB, you're in trouble. A great deal of threat coming your way. To try and leave with the lead on the T side of Ancient. He peeks out. Warning shot onto Stadodo. Now it gets infinitely harder. A missed AWP shot, or rather just the tag through the wall on the defuse, the nade on the nose, and it is 6-6. Bine rău, ești nebun, bine rău. 6-2 at one point, and then the catastrophe happened for Fnatic. Is it Vertigo all over again? It could be, right? The fact that it was just that one saved AWP, the spam of the P250 through the smoke from AWPutin, and now the wheels have fallen off for the international squad. It's not over. I'm sure they'll be happy with 6 rounds on that T side, but to go from such a commanding lead to a tied score going into the first half, well, make it the second now, you've given an opportunity for Koi to get things done in 2, and there's no lack of impact from the likes of Madison, QB. Those 2 individuals are contributing within the server. 15
and 11 kills respectively. I believe the desk was asking to see a bit more from the vets, the likes of Crims and Body with oodles of experience. Well, Crims definitely, Body once upon a time. And Afro has been playing at this level of Counter-Strike in the Fnatic jersey for a decent period of time now. We are about to get things underway with this second half. You can see the restarts pumping through. Might be a little bit ahead of myself here. Freeze time yet to start tickling down. Tickling, eh? Sincer, sper să bată Movistar 2-0. Well, we hope we are trickling isn't affecting your entertainment this evening or this afternoon, I should say. Not jumping to conclusions. Bă, chat, cu ăștia au mărci, că mi-aș lua pantalonii aia, mi se par șmecheri. As we get ready for our second half to start. Looks like the time is moving. Okay. NaVi is going to teach us all a spawn smoke. Yeah, nice and easy. The two on the right and the one on the left, but the two in the middle, not so much. I'm writing that one down. Mental picture, mental note, and Afro teaching us one for the elbow. Okay, here we go. 2 through middle. Make it 3. Oh, it's not a bad shot. Adam's ahead of Doesn't this. hit it, and Adames. He's hearing it. He's hearing it. He knows what's up. They've jumped up. There's a big gap here, and they're trying to fake it out on Beard. That's the bomb. That's the bomb. No fakes, Alex. But it's just. And everyone's dead. Just. Lol. They're all dead. Lol. Okay, doesn't matter, I guess. Body dead, and it's a miraculous 3K out of just. He walks into that bomb site and says it's mine. LOL. How have they gotten away with that? I'm not sure. Bă, era singur cu bomba în site, incredibil. We saw Adam was just on the precipice of that smoke, on the cusp, aggressively, and he's hearing the jumps coming up. So they've just waltzed in towards B, just trades on the Crims. This is where they push through middle, and they just, Stododo, Adam, grab a couple, just keeps fighting, just, yeah, exactly that, keeps fighting. How many were mid? Adames was there in mid. Stododo was there as well. Stododo was there, and then 3 ramp side, I guess. Wow, it's worked wonderfully. You got 3 Mac 10s. They might go for something pacey here. Let's see. Mopos, Molotovs towards the cave. Takes that early space away. As long as you don't go into the stack, and I always look at cave as like short, for example, on the A side of Inferno. If I'm on an anti-eco, I never really want to go through cave. It seems like such an ill-informed decision. It's somewhere that maybe if you're thirsty or you think you're a bit bigger than your boots, because you're closing down the range, Mopos keeps them at arm's length and might be able to get the job done single-handedly. Takes 3, just, well, with the bigger gun, can't, but it's all good in the hood. That will be scavenged forward. 8 now for Koi. I'll remind everybody about the conversation when we started this second map. The likes of Just and Stododo, the Portuguese elements of this Movistar Koi team. Back in Antwerp, Aramaz, a 2-2 matchup against Virtus Pro. Heartbreak. So close, but yet so far. And OT against James and his pesky crew. Yeah, they made that look intense and convincing. I'm telling you, you will see some real elation come out of the likes of Stododo and Just. It'll be their first major, the same for Adam S, 22 years of age for him. Yeah, but Bun, semn jos, not gonna lie, bun. And the likes of Davi O să mă spăl ca maionezii pe mână. It's not like they're seasoned vets. Never mind that. You've lost your AWPer twice. You've lost your leader, and you're here. You're 1 map away from making the first major for some. That is this unbelievable. Like the humanity or the human element of that. You can see on their faces they're starting to believe it's possible. They're starting to believe it's there within touching distance, and all you can do is just kind of be happy for them. Afro is starting towards A, and it looks like they might be going all in. How's he got away with that? That's mad. And now Afro prepares himself to handle the A side. Deleted by Mopos, just clothesline on the way out. Good find from Crims. Gets away with half HP. Needs to reposition a double kill from Crims to keep a lid on the round. NaVi joins his squad through main. Decent, nu, de la Sabay nu. Still CT. Stododo posted for the angle. Doesn't want to plant, wants to hold this line. It could be rewarded if Crims steps a toe out of line. Vrei nu Marian să-ți dau un tricot de la Koi? Nu, nu. I need to try and vie for this temple space or some form of space. The bomb now on Davi G is worried about the flank. He only has a Mac 10 in hand, just making sure that there are no aggressions that go unaccounted for from Fnatic. They do not need to commit towards this site with a minute on the clock, but if you do rotate back, there are so many unknowns. Stododo now taking more of a forward position. And as I mentioned, you need some space. How are you meant to plan in this scenario? Adam has a smoke. 50 seconds. Even if he smokes Dono, Alex, they have a HE, they have the answer. Okay. Not going to be comfortable to plant. Temple's occupied. Body makes that clear. There's the smoke you were discussing. Body, caught out. Back from Crim, swings out. Adames towards the Brokey box. Hold on. It's going to be Kyubi.
holding on to the round, recovers the AWP and secures a Fnatic CT round. Oh, that got awkward both timings there for either team. Just as they both started to make a move, the Yuto hits the deck, but so Au does și the pantalon, dar e Fnatic logo cu coming MOV, ok. through. Bă, Papu, când mai scrii ceva, nu mai spama, că văd de 7 ori face mesaj. Și mereu face așa, Papu. Ai o problemă, scrie mai 7 mesaje. Scrie o dată și gata, dacă nu văd, mai scrie peste câteva minute, nu mai spama. Mereu face așa, când scriu ceva, ai minim 7 răspunsuri la fel. Văd răspunsul, e ok. Unless your name is Mopos and Just, they're operating with only Tech 9s. Looks like they're setting up a bit of a piece behind the smokes. QB's going through. Cum mai duce Falcons, nu știu. Cred că prindem acolo dacă e... E 7-2, se face 7-3. Ne uităm acolo să vedem că e de eliminare în partea aia, dar după ce se termină meciul ăsta, după ce se termină harta asta. But it's up to Matisse and he nails the shot. That's big. Again, they're not committed. This time it's harder to find your way out. Crims is over towards CT spawn. There is an avenue right now if they hightail it, but how do they know what's open? DaVi G down the Tetris box. Crims continuing to scale for space. They're going to get the plant here. They're just going to run. L-a auzit pe Crims, mă, sau de ce merg cu cuțit? Expecting the gap to be here. This is great awareness from these two. Does DaVi jump tree? You wouldn't mind it if you have the room. Rotations on the way. Oh, both heading in towards Donut. N-au ăștia ce să dea pe bombă, nu? A picat stream-ul, There's mă? no smoke. There A is a picat kid. aici. Ok. Nu pot scriu pe ecran că joacă NaVi pentru că nu se știe ora. O să pun când ne uităm la face cu Eternal Fire, o să pun că e următorul meci ca să înțeleagă lumea, dar n-are sens că poate să înceapă mai devreme, mai târziu. Ieri dacă anunțam ora, și așa m-au înjurat unii că a început mai devreme, zici că era vina mea că a început mai devreme. Bravo, băi, Movistar, haide! Vamos! Vamos! Vezi că joacă bine rău Adamez, nu știam de el până acum. Cum a jucat la Nexus 6 luni, 7 luni, cum nu știai de el? A jucat mult la Nexus, au fost și top 40 cu el în echipă, cred. Top 41 pe acolo. Chiar așa surpriză, doar lumea nu-l jură pe Adamez? De ce să-l înjuri, frate? Deci face mândri, de ce să-l înjuri? Mai are și meciuri mai așa și meciuri mai așa. In Counter-Strike Major history. And the first for those Fnatic. Bun Adam, e și decizional și are câteva poziții din pe anumite hărți, are pozițiile și rolurile lui IME pe anumite hărți. Uite aici pătărul e spre B, dar uneori e și spre mid. And a lovely hold from Sidodo. Clean with it. More coming, flashed off. Nice occupation of the cubby. Just like that. Comes easy for Adam. Ce le face Adam, îi mănânci? E drumul la brațe Adam, că te-am pe tine la Fantasy. Hai că e bine, îmi dă multe puncte pe Adam la Fantasy, că a jucat bine și pe Vertigo. Hai mă, luați runda asta, mă, hai și runda asta. Runda asta, vedem cum pierd Falcon și sunt eliminați, după care ne uităm la face cu Eternal Fire, vedem cum se face upset acolo și bate Eternal Fire pe face, se duce Eternal Fire la Major. Haide! 0-6 a avut, acum are 19-10, recele. N-am băgat boost, că am fost la sală și am uitat să bag boost. N-am băgat boost. De calificare, da. Adam ar fi al treilea român care se califică la Major dacă mai a 3 runde acum. După Lau și mea ar fi al treilea Adam. So they will be able to retake this space back, but Fnatic had about 4.5k on Nexus 9 side, da, Nexus Shop. So they've already limped through. Și au și livrat niște tricouri, le-au scos pe asta noi și le-au și livrat câteva. Am zis că durează puțin acum să le facă. Al patrulea, scuzați, m-am uitat de Volt, sorry, am uitat de Volt, al patrulea român, da. Că Volt s-a calificat în aceeași. La Volt, gen, efectiv, eu mi-am dat seama când ne-am uitat la Major la el, efectiv atunci mi-am dat seama, ca să vă dați seama. Că avea steagul ăla de la UK, dar după și-a schimbat și-a pus România pe tricou și și-a pus România și pe hâlătăvă după.
He spotted them. They're going to commit towards A. Maybe Mopper's got a fast flank. QB might miss him. Here we go. Afro. Will he clear the boost? Already it's early. Body's ready. Dacă făceam un post, fragul ăsta era gata runda. 3 on 3, getting intense now with 29 seconds. Crim's hiding out on the site. Opportunity for Body goes awry. He needed that frag, but back to turn. Bun. E bună! E bună! They can feel it now. 11 on the board. 2 more is all they need. That could have gone wrong in so many different ways. Mamă. But Crim's lying in wait. Bună, e bună rău asta. Sleeper agent on the site. Can't get it done. And that is a hollowing feeling now if you are QB ăsta și că e doc să mor, mă uita și mai doc când vine în cap. Am zis, joacă foarte structurat ca echipă Movistar ăștia. V-am zis de la început că joacă acolo apropiat 3 dureale. Sunt teamplay, full teamplay la ei aici, full teamplay. Nu prea strălucește nimeni așa în general. Bine, acum a dat mesaj pe asta, dar în general sunt toți acolo. E sistemul ăla spaniol. We can see our top dogs is more about relief when a G2, a FaZe, a Virtus Pro, a NaVi. We expect them to be there. But for a lot of these middling teams, these teams who PGL-ul arbitrii locali sunt, păi PGL sunt români, cum adică locali? Locali sunt tot români, ca și ei, români. Vasilică, pui niște întrebări uneori să moară frații mei, nu știu de unde le scoți. Primul rând nu sunt arbitrii, sunt admini, dacă ai idee, dar ce local, că ei sunt români. Ce local, că... Not shoving all in, they can buy next round. Max lost bonus in play. They've only managed 1 round on the CT side. Their aggression flash. Și băi, bărbosul era, mamă, era full român bărbosul dacă îi trăgea și pe ăsta. Asta că e bine așa oricum. Asta că e bine așa. Cum mă nu știe asta că s-a zis că PGL român dă, bă, de minim 700 de ori pe stream. Nu există asta cu PGL-ul român. Deci toată lumea știe, cred că dacă pun procent, 90%. Fix tu care te uiți aici 70 de ore pe zi, nu știi că PGL-ul sunt români. Am explicat 100 de ori că se face în România, că PGL-ul e firmă românească și că de-alea, Vasilică, eu nu știam. Come on, you coi! Știi cum e? Ai cal, dacă n-ai cal, ai coi, nu? Bun, asta aici a tras, a văzut că nu poate să tragă, a fugit direct. Dacă se califică am cal, o să fie am cal și coi. No armor, no hope. Fanatics map pick. What's Afro to do but save? He's not going to be allowed. This one's the Dodo. Here's him, executes him, and just one more. That's exactly what they're saying. I don't need to speak their language to know what they're saying in their chat. Take a deep breath. Haide bă, încă una, bă, încă una. Nu stau, Fnatic, nu stau. E meci de 2-1, e meci de 2-1. Dacă pierd aici Fnatic, au 2-2 și mai joacă un best of 3. Și având deja 2 victorii Fnatic oricum, și dacă nu se califică nici următorul meci, au și la Ascensul cum ar veni, dar la Ascens e greu că sunt 6 echipe pe un slot. O mică, un mic buc. Wow, ce le face Adam? Ce le face Adam? Îi califici la Major pe ăștia? He has found the chink in the armor. And here comes Crims with his knife in his hand. Haide Mariare, haide pe ei! They're pincering onto Afro. Molly out of his hands, swinging in his Davi G. Haide băi, calificare! Great for Koi. Matty's going to be the only one to voice concerns for Fnatic. Spam through the smoke as it's coming. Și băi, 4 la 2, hai că astea nu se pierd, astea nu se pierd. Astea nu se pierd. Da, băi, Coiu, băi. Mereu am crezut în Coi. Ce le faci Adamescu? Pulls out the AK for the finish. Kyubi trying to survive. But Fnatic, they have that ce le faci Adamescu? Come on, you coi! Ce le face Adamescu? Mâncați și curat, ai califici la Major. Ce le face? Ești nebun, ești doar un jucător român. Bravo, băi, de lung, e canapea nebună. Bravo, băi, frate, bă, al 4-lea român la Major, băi, chat, din istorie.
Mă rog, primul care se califică. Mamă, cum ar fi pus să avem anul ăsta? Deci eu zic că avem Gamer Legion și NaVi. Mamă, și să mai avem Paolo și OG, cum ar fi? Bravo, băi, coi, bă, bravo, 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 bravo. Auzi, the Romanian getting it done here, sau ce ai zis ăsta, adică, cred că... Bravo, băi, Adames, bă. What a story. Look at the elation on the boy's face. Faces, Bland Maniac. I mean, just the emotions seeping out, unbridled emotions, and you gotta feel for Bravo. like, a little bit of joy. I have a smile on my face for Justin Stododo. We kept harping on the heartbreak they had a couple of years prior in Antwerp, and those demons have been laid to rest. Brilliant stuff. Honestly, brilliant stuff. The first map, hard-fought affair. This one, honestly, it felt like Fnatic were in full control, and then the second half, o mică rugăminte. who kind of felt the pressure, and it felt like once Koi got that momentum going, they just couldn't be stopped. O mică rugăminte am și eu, dacă se poate. Cum are Adames pe Instagram? Dă și tu follow big chat. Dați un pic. Adam SCS underline. Instagram.com/AdamesCS underline. Dați și voi un follow lui Adames dacă vreți. S-a postat acum o poză? Cu 19 ore, ești de bun, m-aș speriat. Dați și voi un follow lui Adames chat. Al patrulea român de la Major după la UIM. Cred că asta a fost ordinea, nu? La UIM sau? Asta cred că a fost, nu? Da, la un XM care a fost la același Major prima dată amândoi. După care Volt la ultimul Major s-a calificat cu Into the Bridge, acum e la Gamer Legion, sperăm că se califică și ei, dar sunt în grupa B. Bravo, băi! Ce le face Adam, mâncați și gura ta. Omul meu la Fantasy aici mi-a băgat. Mi-a dat puncte. Mi-a dat puncte, ia uite. Magic Scan Match, bine rău de tot, ia vezi. Mi-a dat puncte Adames. Bun. Până acum Hunter e cel mai tank, s-a calificat. Nice. Nice. Hai că dăm drumul la Falcons, să ne uităm la Falcons că e 7-7. E groasă. Hai să găsesc și o poză pe Twitter cu Adam să... Bă, ce aveți, nu? Crezi că le-a zis Adames ce înseamnă? 100% le-a zis ce înseamnă Koi, ce ai? Bravo, bă, Adam, bă, bravo. Tank, ești nebun. Tank. Mamă, marfă, bă, marfă, ești nebun. De ce e ceva mult rămân la Major, incredibil. Deci Adam are sticker, chat. Adam are sticker, oficial. Calitatea? Cred că s-a băguit aici de la asta. Stați un pic. Forrester and Travis, they're stationed towards B. Madden can set himself up, playing around the smoke on Con as well. So this split into the B bomb site would have the rotation completely cut off. Madden can isolate them on A, and Krad's not going to expect this. He's shift-walked his way up the whole time, gets the backstab, and that's the exit open. At this point, you might as well just run on in. They may not know that Nickelback is here either, though. You'd expect two players on A side. But Icy may be able to sell this one away. Nickelback had so many options, but decided to go in for Madden. Mamă, ce face Boros ăsta? E pierdut pe hartă. Back to back in favor of Amcal. Magisk in the meanwhile is caught between two separate angles, and Sun Pius left alive on a measly 13 HP. Unlucky for some. And it's not looking like it's going to fare any better for him. 5-4. In the end. Are 100.000, probabil income-ul de la sticker o să fie pe acolo, zic eu. But it felt like Falcons were caught in two minds, Jackie. They weren't watching CT, they weren't watching jungle. Hai că pun și o story acum. That round won't see the light of day from Sun Pius. Amcal's shadow cast over them once again. 8-8. The second half swinging back and forth. And these are really tight rounds. Down to some small nuances in how it's playing out at this point. There's at least buys on either side. Everyone's armed to the teeth. You've got the weapons you want to play with. No one has an AWP though.
funds for it with how tight these rounds have been. You just physically can't keep it in fruition. Krad's playing confidently, but he might be walking into the hands of Sunpius. He's flashed off the angle at least. Good heads-up maneuver from amcal to clear out bottom ramp. Yeah, they put a lot of mollies down early to top mid, but also more importantly ramp. So they felt like they could go in for that flash into peak. And let's also be honest, Boros has been at ramp multiple times over the duration of these T sides. So they may have anticipated he was playing on the close angle, was waiting for the molly to clear. Smoke's now down, double stack on connectors, gonna yield the first frag, and it's Boros to fall again alongside Snappy. amcal with a huge advantage. Come on, you NaVi! And now Crad is going to witness them push through. Sunpius with one. Nickelback caught between Hey, NaVi CS tu, v-am zis chat că la 2000 de like-uri vine, v-am zis, da? Hey, NaVi CS tu, what do you think about our new warrior, Adames, the Destroyer? But he whiffs his spray and Mage just punishes him. Forrester out towards the bench. Madden peeks in. Wallbang connection. Reface from Magisk. It's 2 frags. But it might be the golden hour. Sunpius. He's dawning. His third frag of the round. Needs the quad to close it, but he Ce le can't. faceți, băi? Eu am cal, băi. Defuse comes in. Another clutch. I mean, if ever you need really strong player mid round, post round, like Adames is like good choice, you know. Maybe you can also bring Volt from Gamer Legion. You have plenty of ops to choose from, and maybe our god tier IGL from Romania, our history made BTN, and maybe you know like Romanian team. I think yes, possible, and for sure good, strong. And then Forrester just decided to just saying. I mean. You know, you can take that into consideration. The hype, the belief. You know, Carrigan, BTN is like his cousin, like a hunter for Nico, you know. Second tactical timeout deployed. This is BTN for Carrigan. Carrigan used to call him Batman because he never give ups. Also, young prodigy, 35 years old, rămâră the possibility. The effort that was put into building this roster, the project itself, a costly one. I appreciate that you are thinking, yes. We had Kassad recently stating the average salary for this team Acum înțelegem de ce n-am mergea aici niciodată internațional. This is a team that's built to be a super squad, built to be top majors, built to contend for titles globally. And amcal right now are giving them a run for their money here in the RMR to stay alive. They lead with 1 round. Can they get any more from this? Where does the story go? Travis holding for the push. Magisk in position to strike on shore. Oh, that's a money nade. Travis eats that. More than 50 HP. Disintegrates from the high ordnance, but it's icy. But once again, kicks open the round. Travis finalized by Boros. The HE now converts into the kill. There's Magisk that takes the initiative. There's Crad gets one from Tetris, and again they're stuck between 2 angles, but this time they've dealt with it. This time they've dethorned it. But Icy comes straight back again. Ce le faceai să mâncați? A task to get the post plant down as possible, and it's opened up area, room for Forrester to move into. 2v2 retake, and Forrester slowly finishes off Snappy, but that HE should be money. Somehow doesn't Ce le face Icy? Icy to pick up the pieces. Woo! He shattered them. He snapped them in 2. amcal. Make it to 10 and for Interviu Adames, las că ne uităm pe YouTube și dăm în spate interviul. Stai să vedem finalul de aici și ne uităm la interviu cu Adam, bine? Gen, terminăm aici și după ne uităm în spate la interviu cu Adames, bine? Hai că, cred că e, bă, Falcons să stai meci de eliminare, cred că pleacă Falcons acasă. Nu cred că înțelegeți că i-au făcut rosterul ăsta special ca să fie la Major și cred că pleacă acasă. Mamă, dar se simte că am mâncat o să moară Jana. Ne uităm, dăm în spate pe YouTube și ne uităm. Bravo, bă, Adames, bă. Dați-vă follow pe Instagram, bă, chat, nu fiți gogoșari. Deci fiți atenți, chat, dacă se califică și NaVi astăzi, dăm un cuțit și o să fie reguli să dați follow la Adames și la IME, bine? Pe Instagram. Ce le fac amcal ăștia, mă, să moară? Oh, ce timing. Cheating death towards the murder hole. The flame singeing his toes, but he's trapped himself back inside of window.
The last two in Madden and Magist, they're making their move. Mamă, dar aici te scapă o carte, ești nebun. Mamă, Falcons acasă, chat? Crezi că au emoții Falcons? Cred că pleacă Boros ăsta direct, ești nebun. Dacă nu se califică, dacă nu bat Falcons aici, cred că pleacă Boros direct. E eliminatoriu ăsta, da, că e 1-2 aici. E 1-2, nu a fost ca la Coi. La Coi erau 2-1 Coi și dacă pierdeau mai aveau o șansă, dar n-au pierdut, că sunt bun rău de tot, asta este. Dar aici e 1-2. Că Falcons ăștia au pierdut cu FaZe, parcă. Și cu cine au mai pierdut? Cu cine au mai pierdut Falcons chat? Au avut meciuri grele oricum Falcons, mi se pare. Cu G2 parcă am pierdut, nu mai știu. Mamă, nevermind, stai că iau la like, ești nebun. Uite-l pe ăla are... Uite-l pe Sampaias, are armură fără... Aveau USP și armură aici, Glock și armură. E posibil să fie Koi Legends? Da, probabil. Au pierdut Eternal Fire, da. Da, e posibil să fie Legends. Ar putea să fie Legends Koi, vedem. Depinde de rankingul de la Valve. Dar putea nu totuși, că au rankul cam mic așa, overall. Nu știu dacă au ranking prea mare pentru a fi. It was Falcons that had a vast lead. It was Falcons that looked like they were headed towards a 2-0, and then AMCAL really picked it up and were able to punish Falcons for their mistakes. Maybe we're about to see the same outcome here, just in reverse. Travis holds on to his A1S. Double peek in, Icy punishes. You don't want to try this guy right now. Ce le face aici ăsta, mă, 22 cu arma și cu alea și cu alea. Deci te rog linkul ăsta să poată da lumea pe el. Ce link, mă? Bă, am uitat să pun giveaway-ul ăsta, link-ul ăsta, mă, Răjeană. Am uitat să-l pun. Acum să fie legend, dacă bat FaZe și NaVi, ele sunt ele legend, numai dacă pierd amândouă, Koi sunt legend? Ah, ok. Dacă Eternal Fire bate pe FaZe, sunt legend? Ah, ok, deci mai... Da, scor cum e bine ce e. Da, NaVi dacă sunt, fiind locul 6 și cred că sunt și sus în rankingul de la Valve, NaVi dacă bat aici, cred că cel mai probabil o să fie legends, da. Că a avut seed bun aici. Că a bătut... Atenție. He gets the opening frag, leaving them in a 4 versus 5, and the nades are eating them alive. But Magisk, he does not want to lose the opportunity to attend the major. He will find a frag, keeping them in an equalized position in the battle of attrition. Băi, aș vrea sincer să bată Falcons să știa, dar parcă dacă există o lume în care să-și ia Boros kick și să vină la U, parcă nu mi-ar părea așa rău. With most majors won, with 4 wanting to keep himself in the race. It's simply put. Dar toți își merită locul, mă, în afară de Boros, care, na, depinde de... Mai e și el în perioada de adaptare, să zicem așa. Și bine joacă Ice, este incredibil, deci nebun. Criminal. Și smut așa rău de tot, curat în chaturi, incredibil. Da, incredibil, incredibil. Și uite în ce situație, ce play face, în ce situație, gen la full presiune și uite ce face. Nu-i mă, rușii stă altfel, mă, frate, n-ai ce să le faci. 2v2. A sprint now for Sampaias. He's got to arrive on the bomb site and instantly commit to that plant. Travis is coming over towards CT, but his path will be blocked by the Molotov. Sampaias hoping that they don't keep through that Molotov to deny the bomb plant. That's exactly what's happened. Gata, plecaron, da. And Madden was in no place to help. And although he's done a lot of damage to Icy, they know the timing does not favor Madden. He cannot win this round. It is a done deal. Ai, vezi că nu așa contează fragos. Mamă, e din Kazakhstan? Icy din vară la Dinamo? Hehe. Câtă presiune zici că are Falcons în momentul ăsta? Bă, e greu, mă, ce e, că n-ai echipă de asta de superstaruri așa. De asta n-ai pe Magic cu major-uri câștigate, Zonic, la fel are, e coach cu cele mai multe major-uri câștigate, e presiune mare rău de tot. Totuși ăștia sunt foștii ENSA, adică, pana mea, nu-ți permiți tu ca ENSA să te bată AMCAL. Că de bine de rău ai echipa asta de aproape 2 luni, cred, parcă. Nu mai știu, parcă avea echipa, mă, nu mai știu. Nu a anunțat chat echipa asta. Parcă la sfârșitul anului, nu? Cred că au 2 luni, aproape 2 luni, deci...
or having it ripped away from you. It could all happen here. It could all happen. Se pare că e codul de pe bombă bolduit, n-am văzut. I-a rupt calul, ești nebun. Da direct copită. Știi care e problema? Că la 2-3 Falcons mai aveau, dacă făceau 2-2 aici, aveau mai multe șanse, știi? Că prindeau și la șensul, dar așa. It's been unrelenting. And if you're Falcons, it's been extremely painful. Magisk, of course, in the same conversation as the likes of Device. Da, a avut semifinal la Katowice, dacă. Yeah. Some of the goats you could definitely call. Top 4 la Katowice și primul upset. Primul upset ăsta pare. Nu-l verifică pe ăsta aici. Where it all finishes. Forrester, he wants to wait and farm up the frags. It's a bait play and Krat takes 2. Nickelback breaks 1, but they're trading equally. Blow for blow. Travis and Icy up against St. Pius and Snappy. In what could very well be the end of this series, the end for Falcons. Icy has the right idea. HE tossed onto Sun Pius, takes 50 of his health away. Oh, that looked like it could be super close. And that would have probably been the round spiraling with it. A third of the time coming up on the clock. And in comes the peak from Sun Pius and he locks it down. Nu pot să cred așa ceva. Shows that it's not a one horse race for the best all Ai bă, ce ghinion a avut, nu pot să cred. With seconds to midnight, St. Pius dawns a new day. They're still in the game. They're still fighting here on Mirage. Mamă, nu pot să cred ce... Mamă, ce bine a jucat IC ăsta, dar... Wow, și uite ce eco fac aici la 1.5. E corect eco ăsta, dar... Trebuie care e IC ăsta, că nu vreau să aibă bani. Mamă, nu pot să cred așa ceva. Seem like OT could very well be on the horizon. But we have seen purchases of this low stature have success in the past. Icy already nullifying one player. Borosto is going around and taking heads left and right. And so this round will fall into a bit more sanity. Falcons will have an 11th. There can be no way forward for Nickelback. And so he decides to change up his avenue. Ce era aici, win pentru amcal ăștia? Să fi luat măcar o armă. Uite ce bani au, 2 au 3400, dar are aici la VP, asta e important. Bolo se cobra. De la 14 cu 16 la 17 cu 16, nu? Hai să vedem că... Ce credeți? Repede, vot. OT sau bat amcal? Repede, vot. Vot. OT. Votați. E de eliminare asta, nu e de calificare, e de eliminare, asta e groasă. E de eliminare, e 1-2 meciul ăsta. De pe Bradule, mersi frumos că ai revenit cu membru. Mamă, a rotat insta-ul, bă. Mamă, ce ghinion. Nickelback gets one though. Down to 4 HP, but he's not going to live to tell the tale. Sun Pius is there, shuts him down in the back. Ce face Sun Pius ăsta, mă? Flash is good. The follow-up damage even better. Travis catching Sun Pius. And now down to Icy, who just connected the shot. Doamne, ești rege Icy, mă, e rege Icy. Madden may have seen the barrel of the gun, but he can't punish him. But Boris can. E chiar așa rege. Travis may get the timing, may get the element of surprise, doing a bit of damage to Madden through the boxes. But Boris is watching his back and takes his head off his shoulders. OT has arrived. Wow, ce meci, bă. Falcons. Wow. Barely staying in it. 2 opportunities there where it goes down to these 2v2 rounds. These 1vx's, you're thinking about the wall bangs through the box. Man. We get the OT out of it. Deciding map. This game has had absolutely everything. This series. This is what it means to play Counter-Strike. Nu pot să cred, bă. Dar dacă își revin rușii ăștia acum. Păcat de aici dacă pierde, dar să moară Jean ar trebui să îl ia în vedere cam toți. Grav rău. Săriți Sun Pius ăsta, da, din palat acolo și s-a provocat dezechilibru.
pressure-filled rounds and situations. Keep in mind, Falcons look dead and buried just 15 minutes ago. And yet now you can argue the momentum is firmly behind their sail. This is the other downside of having one player, as Snappy found out firsthand on the last map. If it's one player that's pretty much doing the heavy lifting, if he goes down, there's not too many other components that can necessarily help out. Tons of mollies tossed into connector. Although Madden takes damage, they heard Nickelback getting damaged out through that fire. De ce nu s-a gândit că poate să fie la short, s-a uitat direct mid? Că era late round rău de tot, ce ai? Te gândești tu că e unul short în condiții în care se anunța Stella la scări acolo. Nu s-a gândit ce, s-a gândit că ți se bagă cineva peste el în smoke. Wielding the AWP, walks in towards B and cracks open, slaying the AWPer of AWPutin. He's playing inside of the smoke. He dives his way out, fires off the no-scope, but it won't connect. Re-peek back round towards the bench. Forrester hoping he can hold. And he Atenție, a luat prima rundă de overtime. Nu e... N-au cum să se gândească... N-au cum să se gândească vreodată. Adică n-avea cum să se gândească el în short acolo, că el fugea de unul care era la scări, celălalt se gândea că poate e prin apă acolo. E ușor pe GoTV, dar dacă vă scoate X3 ăsta să vezi pumperezi, nu mai înțelegeți nimic din meci. Nu e chiar așa. Ei nu văd pumperezi, adică în situațiile alea n-ai de unde să dai seama că el a pe gard în situația aia, după ce au murit atâția pe A, după ce s-au bătut, după ce... Nu te aștept să fie. Normal, prima rundă nu overtime după ce n-au închis meciul, logic. Marele script. Era 7-2 pentru Falcons și a fost 12-9 pentru Amcal a fost. Când își regrim plugin-urile, o să mai adrez un pic. Momentan am băgat, avem plugin pentru arme pe respawn. Să puteți să vă luați arme indiferent că sunteți counter, terror și așa. E plugin cu guns. Schimb pe face, da, o să putem pe face după. Dar stai să vedem ce se întâmplă aici, că am investit în meciul ăsta deja. Nickelback finds him. We fall into a 4 versus 4. 60 seconds left to work. Da, pe dacă se scoate X3 nu mai înțelegi nimic din meci, ai. Sands of time beginning to run a little bit dry. But Sunpius attempting to reignite their prospects in the second OT round. Icy using the pillars of Sanctuary as the smoke will plume, affording him the luxury of re-peeking this angle. Nice this is the shot. Uncharacteristic. Maybe Icy starting to feel the pressure just that little bit in the spray. Not there for Forrester. Nickelback finalized the Falcons right back into winning ways. Bă, sincer, mi-aș dori, eu țin cu Amcal. Îmi doresc un upset, to be honest. Speaking with actions. It does feel like we need someone else to wake up, another sleeping giant for the CT side of Amcal. Te-a scris și voltul Adam, bravo Adam, insane. Nu știu ce a scris acolo, no tengo palabras avales, somos equipo del puto mayor, os quiero a todos, a mi equipo con todo mi corazón, esto ha sido por todos vosotros. Nu știe nimeni ce este. Olele. Have put them into a 2-on-1 in their favor. So much time left on the clock as well, and Forrester has no idea as to where Falcons have pushed into. Mamă, se bagă under ăsta, nu pot să cred, Chinion. It's a 50-50 gamble in terms of what site they decide to go for. For Forrester, he clears out for one. Uite, engleza ai trecut la spaniolă, vezi că am făcut spaniolă, și mă știu să citesc, dar nu știu să vorbesc, hai că înțeleg așa un pic. În română, de ce n-a scris românul nostru? Că se joacă într-o echipă în care comunicarea este în Spania. Este spaniolă, el stă în Spania, stabilit acolo. S-a jucat și la echipă din România, unde a vorbit în română și ăsta în română, dar acum joacă la echipă din Spania. Asta e problema acum, că n-a scris în spaniolă, că a scris în spaniolă, că trăiește omul acolo. Dacă ai dat follow pe Instagram, ai vedea că pune și story-uri în care mulțumește oamenilor din România care l-au susținut. And Forrester has a smoke and a flash comes round the corner and shuts Sunpius down instantly.
A 1v2 at such an integral moment in this game. And Snappy is going to be devastated that it never dawned on him that the full flank round T-spawn could have been possible. He was caught with his knife out. Blade in his hands. Bă, ce se întâmplă, mă? Sliced down. AMCAL. Another clutch, another round that it feels like they should have no stock into. And that's the devastation. That's what you're going through. Those emotions, trying to contain everything that you're feeling inside in this game now, whilst playing an overtime where there's only a few rounds left to decide whether or not you're even still going to be fighting. Oh, that's a flub Molotov. That means some Pius can't peek through mid anymore. The T's may not realize this, but that kind of messes with the game plan of Falcons. Chiar Champions League nu cred. These little mistakes can cost you so dearly at this level of Counter-Strike. Nu cred. Adică nu e imposibil, dar nu cred, nu știu ce să zic. Deși pare că și Brahim e în formă, adică au luat unicel așa. Dacă ar ajunge spre final, ar reveni și fundașul central, de-aia zic că în Champions League o să fie greu dacă nu... Adică o să fie greu dacă nu-și revine Rudiger. Equalizing the situation makes the world of difference. And Boros goes one better, slaying from short. But the metronome continues to swing, and one by one, a player from either team is laid to rest. Flashbangs on the retreat, selling the idea of the A play for as long as possible, but they wrap out ce fac acum? Au făcut fake în A, să-i tragă pe aia 2 pe A și ăla din junglă o să țină rotațiile și o să zică și o să se anunțe că e unul singur best 100%. Depinde de Sampaios aici. Dacă Sampaios îl omoară pe Travis, câștigă unul. Dacă Travis trage lui Sampaios... Uite, se bagă prima AWP-ul ca să poată să facă trade cu arma. Și e gata runda. Ar trebui, vedem. Molotov ăsta dat de la bait să nu se aștepte la poziția lui Travis. Nu o să-l verifice Madden aici. A tras prost ăla, că nu l-a verificat. Ați văzut? Câte detalii, câte chestii, câte dale? Pare așa că e doar counter așa, dar uite câte detalii, câte chestii corecte se fac. Mirage has not been an oasis for Falcons. Astea așa, făcute în 20 de secunde mid-round. Ca să înțelegeți ce creier au jucătorii ăștia și ce nivele. Asta e de eliminare. The opportunity to get the skin in the game, the stickers, the legacy, the history for this man and so many others on this team to do it in your own country. Pare vor mai fi vreodată grafitul, dacă o să fie player de astea legendare la primul major, cu siguranță. The difference of one round. Nu știu dacă pleacă Boros de la Falcons. Depinde de major de asta, dar așa pare, adică dacă credeți că e fiert jonic. Iar după ne uităm la un meci foarte frumos la Eternal Fire cu FaZe, o să fac și giveaway zilnic înainte să intrăm la meci și ne uităm acolo, da? Și după ce intrăm la FaZe cu Eternal Fire o să pun și sus acolo că următorul meci e NaVi, pentru că depinde de FaZe și de Eternal Fire. Chiar a început FaZe cu Eternal Fire sau? Că s-a terminat de ceva timp Movistar. A început și FaZe 3-0, ok, bun. Ne mutăm acolo după, dar asta este în match, că e frumos și de eliminare. Ar fi interesant să ne... am zis că ne uităm la interviul lui Adam. Deci fac giveaway din link, ne uităm la interviul lui Adam, după care ne uităm la FaZe, bine? Cu Eternal Fire. O să avem timp să ne uităm și la react pe Discord, dar acum momentan e așa. And that could be an important position in just a few moments' time, especially with Travis making moves in underpass. And we were highlighting before, it was the Icy show. Travis in these last few rounds has really arose. Travis has been causing so many issues, hitting so many absolute worldies. Right now, he's looking for another head. The timing on the peak towards Forrester, though, is the difference maker. As Magis catches him with the nade in his hands.
finds the pick. Nickelback replies back. The utility and AKs are singing. And Magisk has to go huge. He cannot. Acasă, gata. By Icy's orb, he opened up Acasă, the game, gata. and he seems to be the one that's going to close it. Falcons, their run towards Copenhagen is about to be ripped away from them unless Boros can save their chances. And up against these 4 players, it looks like his days are numbered. E gata. Falcons' days numbered, and the prospects of this major, and Boros has been one tap down. The Falcons are eliminated. Doamne, incredibil, bă. Amcal. They make it work, and you can see the reality of the situation seeping in. The history for so many of these players, what it would have meant to them to make it to Copenhagen, to make it to that arena. La miște, ne-am calificat și noi la major. A reality that we're living in. I-a bătut calul, bă. The realization that their dreams, their hopes. Oricum e marfă echipa asta Amcal. Mi se pare așa de susținut, n-ai cum să nu ții cu o echipă pe care o cheamă Amcal. Și poate să fie rău. I can't imagine the emotions going through the play. Snappy had a fantastic. Nu s-au calificat, da, de-aia nu se bucură, mă, că nu s-au calificat. Scuzați-mă, am uitat că e de eliminare, iertați-mă. De-aia nu se bucură așa tare, că au 2-2, scuze, nu s-au calificat. Iertați-mă, rectific informația pe care am transmis-o. A fost meci de 1-1, Amcal au 2-2, o să joace mâine meci de calificare. Scuzați-mă. Wow, e incredibil, ești de bun. 2 secunde să dăm drumul la giveaway zilnic și... Hai spune și niște convoi de-astea. Echipa Amcoi. Cred că ar fi cea mai caterincă echipă aici, de cea mai caterincă combinație. Amcai cu... Create giveaway. Private, ce dată e astăzi? 16. La ora 10 chat, cred că prindem asta, depinde de cum se joacă. Codul privat 6 ore și a plecat. Și a plecat chat. E pus aici la giveaway zilnic. Mai aveți o zi și la asta săptămânal, să știți unde sunt 11 cuțite dacă vreți să vă înscrieți bine. Și dacă n-ați intrat niciodată pe site, puteți să intrați să vă rugați cu Steam-ul pe Hellcase, primiți un bonus de 70 de cenți. Și puteți deschideți o cutie pe acolo, vedeți dacă vă dă ceva, știți mai departe ce aveți de făcut. Bun, hai să vedem interviu cu Adames. PGL B, pe B a fost, nu? Nu, pe A a fost, scuze, că a fost de calificare. Chance, and we saw Stadodo step up right the first map. We saw Adam step up. We saw the veterans like on the must. Because we've got James Banks down on the floor for an interview with one of the players from Movistar KOI. It's a nice surprise for you guys because it's not just one. I've got all three who have made it to the major for their first time. Adam, Justin, Stadodo, and I want to just touch on what it means, especially for you two, right? Where you've been through this, you've come so close before. I mean, this means a lot for us. It's basically a dream come true. We almost did it like 3 years ago here in Romania, but today we achieved it and we are super happy with it. What about for you? A mai fost un RMR, dacă vă aduceți aminte, făcut în România și de la aia se referă că aproape au reușit cu 3 ani și au reușit acum. Like just said, we lost the major spot against VP in Romania too. I think that's the destiny. That's the destiny for you, though. It's a bit of a home country advantage in some ways, right? Yes, yes. I told my team like we have local buff, and it seems like it. And yes, about me, I can say like same like them. I'm so proud that we made it. It's the dream of every player to achieve this, and I'm even more happier to achieve it with those guys. Like they are like a family for me, and yes, that means a lot for me. Now, for the team in general, you guys were down 11-5 on Vertigo, and it was looking rough to even have a chance of getting that. What did you see as the big turning point? Because at least Fnatic, they haven't won this map with this team just yet in the last few months. I mean, we just faced the result with normally. No,
I mean, we just play, I think we just focus on our play and our. We are confident. We are confident in each other. That's the most important in a team, and I think that was that helped us getting the comeback. E greu la spaniol cu engleza. The vertigo. It definitely did. And E greu de tot. Spaniolii vorbesc engleză super ciudat, nu știu, totul e ca la francezi, e adaptat, e tradus totul și e greu, e greu. in terms of winning Vertigo, you put up one hell of a asta era performance today. portughez, never mind. You had the game in your hands? No, my level on this tournament was not that good last games, so I said to my teammates that I'm gonna step up today. And Bă, l-a întrebat altceva, nu? Nu l-a întrebat dacă avea un meciul în mână, cum ar veni sau ceva de genul? Sau ce l-a întrebat? I'm glad that I did it. You definitely did. Adam, The comeback and winning the vertigo. You definitely did. And in terms of winning Vertigo, you put up one hell of a performance today. You felt like you had the game in your hands? Nu, never mind, l-a întrebat bine. Sunt eu prost. I saw you guys when you were leaving after. Nu, l-a întrebat bine, a răspuns bine la întrebare, nu, sunt eu prost. The first map. I want to see what was the conversation. Părea așa că are un discurs pregătit. Nu, l-a întrebat bine, n-am fost atent. In the team when you were going into the second map. Yeah, we tried like to keep the normality on the team, like to keep staying focused and calm. And we were telling like stuff like this, like be calm, it's not over yet, we have to win one more map, and that's all overall. Were you feeling some pressure going into the second map, especially when it's quite close? No, actually, speaking about me, and I think about the guys as well, the map 2 was even better for us, because we could talk about it like, on first map there were some emotions at the first rounds, but then we talk about it, and second map was even more calmer for us. And you definitely showed up in a big way on that one. I want to also just touch on the fact that we've got this going on at PGL here, where there comes to the halftime breaks, you run straight into it, right? There's no time for you guys to regather your thoughts and no time to reset. How is that for you? I mean, it's hard, but we have our tools and we manage to overcome it. You definitely do. And do it in a big and important way. Well, right now, we get to see Koi go through to the major as our next team. They've gone through 3-1. Thank you, James, and the boys from Movistar. Acum să revenim la meci. Da, auzi că e dificil cu... Cum îi zice... Am atenție mare aici. Scătăm pe 4-3. Hei. Yeah, you can definitely make this one work. Same goes to the 5-7 as well. Vrei, hei. Hai să spunem aici la următorul meci. There are some absolute freaks that can use that MP9 even at long range. Like they just do the same burst that you would for an M4. And I have no idea how that works, but it always shocks me whenever I see it. So, effective flashes. Walks a good 4. Maggio was 6. Zantaras of 2. There's your stats for you, Anders. All right, I like that. He's mid-table. Ooh, Calix, that's a lot of damage at the start. That's right through the smoke down here. Yeah, smoke was up from the beginning, so don't think anyone could have seen anything. Bă, a fost 3-0 Face, nu? Deci nu pleacă Rain de la Face, mi se pare să nivelul echipei, e foarte bun Rain. Pare că este nivelul echipei. Ai uitat la ultimul concurs să vezi ce le-a făcut Rain? Sau doar la un meci te uiți tu așa și ți se pare că dacă joacă prost trebuie să pleci? Santara is still the top fragger on Eternal Fire. Which is what you love to see. It's how it should be. You want Zantaras and Wicardia at the top. Are vreodată dacă e califică 3-0, 3-1, 3-2, da. Sunt două faze la Major. Faza Open, care e fostul Challenger și e un grup de asta Swiss, 16 echipe cum e aici și cele mai bune 8, mă rog, de fapt, cele mai bune 7 din Europa se duc direct la următoarea fază. Practic, e prima fază cu 16 echipe, din alea 16 rămân 8 și o să mai fie 8 deja calificate acolo, iar din alea deja calificate la ultima fază o să fie 7 din Europa și 9 din America. Deci contează să termin 3-1. În funcție de rezultate, Koi ar putea să fie direct la ultima fază. Iar ultima fază îți garantează top 16 la Major, orice ar fi. Can't quite convert the triple kill. Deci e important. Destined to get the 3 HP on Calix. 2-on-2 now, 20 seconds. They have to go B. They are locked in. And if Carrigan gets that kill, there we go. The 5-7 getting put into play. And Walksick locked in. He can't really do much here. 10 seconds left. You have to run if you want this round. Plant and smoke, baby. Gotta maybe try and do it, yeah. Try to plant inside. But that's an MP9 on the other side. Surely Rain gonna be able to find him one way or another. Oh, he's got something. Not connecting. I can't believe it. He did get the bomb planted. Now he's trying to get out again, but frozen. There to receive a mad round.
Okay, this is super interesting. Eternal Fire, like we normally said, the Wolfpack mentality. They're going around as a 5-man squad right now. And every round they're going towards A, control towards bathrooms with 5 players literally in the same choke point, or they're operating va apărea medalia la Major după 6 martie, că atunci se termină, adică numărul în Europa se termină săptămâna viitoare. Mai avem o zi din grupa A, după care o pauză o zi și după începe grupa B. După grupa B mai avem 2 zile de la Ascens, adică se termină sâmbătă viitoare și după sâmbătă viitoare o să înceapă în Asia, după care în America și abia pe 6-7 martie, de atunci o să înceapă. Deci o să fie o perioadă mică de, că dacă se termină pe 6-7 în America, pe 17 începe Majorul, deci nu o să fie o perioadă prea mare. And they got the opening frag there as well. They took down Brokey with his wide swing. Yeah. Towards Connector, there's a 5-on-4 against MP9s. And it's also the fact that FaZe are able to pick up an AK and nu, Teodor, fii atent, deci echipele cu 3-0 se duc direct la Legend Stage, care acum nu se mai numește Legend Stage, se numește Champion Stage, au redenumit ei chestia asta, da? Sunt 4 echipe din Europa cu 3-0, da? 2 din grupa asta, 2 din grupa cealaltă. După care, cele mai bune 3 echipe care o să aibă recordul de 3-1, o să fie 6 echipe cu 3-1, 3 de aici, 3 din cealaltă grupă. Din astea 6, 3 cele mai bune, se duc și ele la Champion Stage. Mai vine una din America și sunt ale 8 echipe de la Champion Stage. Restul de echipe care se califică cu 3-2, alea care au rămas cu 3-1, alea din Asia, din America și echipa care câștigă la ascensul de aici, se duc în Open Stage. O să fie 16 echipe, de la 16 rămân 8, cu astea cele mai bune 8. Și aia o să fie Champion Stage de la Major. După Champion Stage, care e tot așa un Swiss de ăsta, o să fie play-off-ul, sferturi semifinale și aia. His round is not done yet. 35 seconds here. Trying to get the opening towards Rain, who's inside of the bomb side. Man, just working the other side. So they're kind of attacking a little bit all over the map right now. Could be quite hard for FaZe to get the correct call in. A jump around the corner, Rob's ready for it, and Santaris gonna have to be a lot quicker than that if you want to take down Rops at the current stage. He's 12-4. Now they're gonna get out there. Mantra trying to get the fight. Rops just can't be defeated at the moment. It's Woxic. He'll have to exit the round trying to save. După FaZe joacă NaVi, da, după meciul ăsta joacă NaVi, am pus pe ecran. Certainly is, Anders. Couple in a row here after winning with the SMGs in the previous. It's one a little bit more comprehensive, a classic CT round. Da, au scăpat de faza aia cu top 8 de la Major să aibă slot pentru că era destul de nașpa. Speaking of which, Woxic will Indeed, chiar era nașpa. on 4 kills, 5 deaths. About average for the squad in general. You see Zantaris has a few more. Yeah, he's got 9. This is the moment. That's why they're dropping that smoke, trying to force the hand of the T's, put them in uncomfortable positions. Smoke on the left, keep throwing those incendiaries on the right-hand side. So ce poartă căștia dacă nu joacă în arenă, că e gălăgie pe acolo pe studioul ăla. Sunt 3-4 cameramani care filmează și care vorbesc, sunt oameni care se plimbă, sunt comentatori, sunt toate astea. Să n-audă de la adversari, că nu cred că e atât de mare la studioul ăla, că poate sunt camere diferite, dar n-ai de ce să, e foarte important să le purtam noi la KFC și eram față în față ce ai. E important să porți chestiile alea. Right now, the two best performers on FaZe are Brokey and Rops, and they're playing on that A side. Unde în București joacă meciile la studiourile PGL, în Bulevardul Pipera. Și microfoane la fel, care noi schimb, să zici că ai și căști care au microfoane bune și așa, dar n-ai de ce, ai că îți rezolvă multe probleme esențiale. Cum ar fi să fii pe Teamspeak și să îți capteze microfonul ce vorbește cameramanul cu ăla din producție? Că poate vrea, zice băiatul ăla de la producție, filmează și mie mâna lui Santares. Adică, na. I'm flabbergasted. That is shocking. Probably not what Falcons were hoping for. That's the first real, I don't know, an upset, I suppose, just in terms of name value. I guess there's the hype around that team and reputation. I think that's fair to say. Dar este de la el de la Dong de la 4800 are 3300 și e pe 500 de pe 1. Păi s-a făcut reset. Sunt curios dacă mie mi-au scăzut elo. Nu m-am uitat. Îți verifica și la mine, dacă aveam 2800, mi se pare. Am zis de Rain că din ultimele 17 meciuri a avut rating negativ cu 9 dintre ele și având în vedere că FaZe e top 1, nu urmăresc când o dădeam, păi dacă un jucător are rating negativ și echipa e pe top 1, nu se pare că își face treaba? Rain nu este un jucător care are poziții atât de bune.
On overpass for so many years, swapped out with Frozen now, Anders. Nu e superstarul echipei. Frozen e superstarul echipei. Robs are poziții mai bune față de ce avea Brokey. Ăștia sunt jucătorii cu rating. Carrigan și Rain le fac pe alea murdare. Entry fraguri. Ai 2800. A, înseamnă că nu mi-a scăzut. Cred că sau mi-a dat 50 în plus, nici nu știu. Parcă aveam, nu mai știu. Da, cred că dacă joc la clan, da, își crește elo și scade, da. E ca și cum te-ai jucat normal, ca și cum ți-ai face party normal, doar că îți faci party un clan. Și ai acolo români unde care poți să te joci. Și intri și în tombola dacă te joci în meci, adică ai un grad de avantaje. Se pun misiunile, ți se pun punctele dacă te joci în Gold League sau în Silver League sau în ce ligă te joci acolo, se pun punctele și acolo. Se pun punctele și la mine în leaderboard, adică dacă ai o lună bună poți să intri în top 50 să câștigi premii, bani cash. Că na, primele 3 locuri au cuțit Superlight și bani cash. Următoarele de la locul 3 la locul 10, adică practic primele 10 locuri per total au cuțite garantate. Și până la locul 20 sunt coduri de skin-uri pe Hellcase. I-au scăzut rolul Dong pentru că se dă reset lunar. Ce le faci, Carrigan? Regele, 7 cu 4, Carrigan. Să facem video cu cel mai bune setări aici, cel mai puțin input delay am făcut. Există un videoclip cu toate setările de care ai nevoie. Setări audio, video, tot. Este clipul, are și multe vizualizări. Cred, are deja 100.000 de vizualizări. Este postat acum câteva luni. Da, are 104.000 de vizualizări, deci go for it, dacă doriți să vă uitați. For the Turkish squad. Would love to get 5 on the board, if possible, on their own map pick. But now they're up against the boost. And this is the traditional boost. Like normally the meta is kind of shifting towards that pillar side on the right, but there are 2 options still, of course. Brokey, another opening frag, finds the big mans and Towers. Getting bombarded with bullets. Utility, nowhere near a plan just yet. As they hold, waiting for the incendiaries to dissipate, but I don't know, what have you got left? Galileo and a Mac 10, you're just hoping for a massive CT blunder at this point. They're going to leave, I believe, Magic. E ultimul update de la Valve, da, au băgat un netgraph de ăsta în joc direct și au băgat și... mi spune... bobola de care îl cerea lumea, mă rog, o variație oarecum, probabil o să mai umblăm pe el. Se pare că fac update-uri din ce în ce mai ok, adaugă elemente ușor și... țin cont de feedback, asta mi se pare important. De ce nu poți folosi Full HD? Poate n-ai pus la aspect acolo, 16 pe 9, poate ai 16 pe 10 sau poate ai 500 ce setare. Poate să bagi și mâna pe stânga, 500, poate nu. Face domn primul live stream, are 10.000 pe live, a făcut deja, a avut 30.000, nu e la... Dacă face acum live, nu e primul live pe care îl face, a mai făcut și a avut 30.000 pe live. Și a pățit major pe ei. E altă hartă, nu poate să vă arunce smoke-uri cum e pe nuke. Aici joacă diferit. N-are cum să le dea pe toate aici. Pe nuke le cară el pentru că dacă ar căra 2 oameni de pe casă de acolo, ar intra prea puțin pe site. Așa dacă le cară el pe toate, poate să intre mai mulți, știi, să fie mai mulți la 3 de acolo. Și se joacă în România pentru că PGL este firmă românească cu sediu în România. PGL au competiții foarte multe și în România și fac producții la evenimente foarte mari din afară, cum ar fi Majorul la CSGO, TI-uri la Dota. Dar sediul lor este în România și a fost totdeauna în România, doar că s-au plecat foarte mult timp băieții de acolo de la producție pentru că fac evenimente foarte mari. Mă rog, partea mobilă, să zicem așa, ăștia de la băieții de la finanțe sau de la marketing sau ceva, poate nu pleacă, că nu cred că au nevoie să plece din țară. Nu știu dacă are la Ocean să revin la Falcons, n-am ce idee. Nu este lunar, este pe sezon, următorul reset este pe 30 iunie, înseamnă că e la 3 luni resetul la reset. Aceleași întrebări de 1000 de ori, vezi? Dacă îl repet pe unul și vorbesc urât, mă faceți bulangiu, nu? Și el mă înjură, probabil. Dar nici voi nu răspundeți la întrebări, că n-aș mai răspunde eu dacă răspundeți la întrebări. Ai plătit pentru Red, da, da.
control in this round. A fost founder Biță, dar la început. Sau a fost printre fondatori, nu știu, dar nu mai are treabă de mult cu PGL-ul Biță. De foarte mult. Cred că să tot fie 17-18 ani de când nu mai are treabă cu PGL-ul, poate chiar mai mult. Flash going over a Molotov as well towards there, and it's frozen. Great double opening. You see they can't push forward. The Molotov is already there, and a smoke making life very, very tricky here. 3 versus 5. The bomb going to be planted. Rops is holding the flank. They know no one's coming there. Frozen is having an absolute barn burner at some of these very important rounds. Nu am parteneriat cu PGL, nu am plătit bani cash ca să câteva mii de euro și pot să mă uit la meciuri. Nu m-a întrebat. Crezut că am spus, am contract semnat și nu pot să vă spun, dar mai mult ca la major pentru curioși și cârcotași. E groasă, dar e bine pentru noi. Pare că dacă Face bat harta asta ar putea să facă 2-0 aici și ar începe mai repede NaVi, să vedem. Bă, Elo e irelevant, degeaba era locul 1 Elo sau ce, e irelevant. O să-și facă înapoi Elo ăla, că se bată oricum pe toți. Nu vine să cred că au pierdut cu Outsiders, adică cu cine, cu echipa care a câștigat un major? E chiar așa de nevenit, de crezut. Că Virtus.pro au bătut pe NaVi mai multe variații de line-up de-a lungul timpului. Nu sunt cei mai proști oameni de pe pământ. Asta odată. Iar doi, ultima dată când au jucat cu NaVi, au bătut NaVi miraculos. Cu 2 comeback-uri de la 9-3, amândouă. Deci, de fapt, de la 9-1 și de la 9-2 au fost comeback-urile lui NaVi. Deci eu zic că nu e chiar așa incredibil că i-au bătut Virtus.pro. Era de așteptat și probabil o să mai bată Virtus.pro. Probabil o să mai bată și NaVi, dar din nou, Virtus.pro erau favoriți ieri, ca idee. Eu zic că și băieții care fac hotele la pariuri se pricep, nu-s chiar fraieri. Compared to CSGO, where you'd sometimes get the 85 damage, it seems to be pretty consistent in CS2. Oh, this is getting a little bit goofy out there. They're taking a lot of damage, Anders. These Zeuses start coming online as well. Lol. You never know what could happen. It's going to be Robsto making the first decision. How many headshots are they going to find? Battered and bruised. Omul, la ăsta în cap în continuu, ești nebun. Nu pică, nu mai pică suveniruri. Suvenirurile le obții într-un mod diferit acum. Cumperi pasul, faci pick-em-ul și la fiecare etapă de pick-em îți dă cât un token. Și cu tokenul ăla îți alegi tu ce suvenir. Nu mai pică suveniruri. Sau dacă vrei să-ți iei tu, îți cumperi direct token. Sau mă rog, există și o ofertă pas plus token, plus 3 token la început, o chestie de asta, adică nu trebuie să faci neapărat pick-em-urile alea. Poți să-ți iei direct pasul cu 3 token și îți iei automat 3 suveniruri, da, care în timp, dacă le ții, din punctul meu de vedere, dacă le păstrezi, nu știu, măcar 2 ani, ar trebui să scoți banii pe pasul ăla, adică overall e investiție ok, dacă ți adică nu știu, eu de exemplu mi-am luat ăla cu 3 token și mereu, adică gold e ușor de făcut, să fim serioși, adică nimerești o etapă din alea plus un sfert, o semifinală sau ce trebuie, 2 sferturi și o semifinală, adică cumva e ușor să faci goldul. Deci să zicem că dacă ți iei pasul ăla de 15 euro cu 3 token, ai în total 5 token, care ăia într-un an sunt minim 3 euro, deci că îți cam scoți banii, știi? Așa dacă le ții mai mult, o să iei și profit, dar nu te gândi că te îmbogățești din asta, dar mă refer că îți scoți acolo, ești acolo, pe plus, pe minus, na. Da, ascultat și au scos prezentajul. Bă, sper, nu știu dacă a fost cineva din România care s-a uitat la stream de la PGL, dar mă bucur că m-au ascultat, cu bionest, chiar mă bucur. Dar ce condiții erau pentru drepturi de difuzare, gen trebuie să ai anumite de un nu, trebuie să dai bani. Dacă tu te duci aici și vreau drepturile, negociei cu ei și, na, tot ai un preț. Se negociază în funcție de regiune, de... na. Zile să bagi cine ales arta? Cred că apare mă cine ales arta, dar la începutul rundei n-am fost atent. Cred că în freestyle-ul de la începutul rundei apare cine ales arta. Nu știu dacă este o operațiune pe la major, to be honest. Oh, convingător. Da, asta e picul Eternal Fire, clar. Salut, salut! La ce vine PGL Professional Gamers League? Sau Liga Jucătorilor Profesioniști. Când așa se numea, n-au făcut-o în România, parcă, nu? E fost sărac
care să cumpere pe un skin. Dacă e skin ieftin, nu prea contează. Hai că PGL nu e filmă românească, ba da. Și cred că au și un procent foarte mare de angajați români, dacă nu sunt toți români. Poate au și de până altă țară, cine știe, unul de ăsta mai un programator mai crazy, mai cea, dar mare parte sunt români. E slab rău Rain? Da, mai mort. Toți Siblus trebuie CEO, da. Cineva asta link te știu, e CEO. Ei dețin PGL-ul. E beneficiai pentru că ai cumpărat drepturile, pot să fac stream uitându-mă la meci. Și să aduc, adică să aduc meciurile pentru comunitatea mea. Să mă uit eu la ele, că altfel n-aș fi putut să mă uit. Decât cu delay 2 minute și pe CSTV, in-game. Dar nu vedeam camere, nu vedeam interviuri, nu vedeam materiale cu jucătorii, nu vedeam nimic. Da, normal nu am strike. Se pune problema. Am mai intrat de vreo 5 ori, avea vreo treabă platforma aia Play PGL, care era un fel de Facebook organizația. Nu a existat nicio platformă Play PGL. Poate PlayZig, dar n-are treabă. PlayZig nu are legătură cu PGL. Ce treabă are PGL cu PlayZig, cum se numea platforma. N-are treabă. A fost o platformă care a existat nu doar în România, a existat în Counter, în general, la 1.6 acum mult timp. N-are legătură aia cu PGL-ul. PGL-ul au făcut concursuri în România, dar nu le-au făcut, nu le organizau pe PlayZig sau ceva. Le făceau pe Mir, cum ar veni, adică fiecare divizie avea un canal de Mir și vorbeai cu adminul pe Mir. Și a dat zonii căștile de pământ, ar putea să le plătească, nu știu să-ți bine, că l-a interesat la 1000 de euro pe el, așa ca idee. Colaborările au crescut după difuzarea evenimentului, n-am avut nici măcar o colaborare pe parcursul meciului până acum. Poate să fie, dar nu m-a contactat nimeni. Adică sponsorii pe care vedeți pe ecran, MyProtein, footshop și Hellcase, sunt de 100 de ani. Sunt de în pandemie, cred. Înainte de pandemie, cred că e. Mă rog, footshop mai după, mi se pare. Cred că colaborez cu footshop din 2021. Dar restul sunt înainte de pandemie. God, that's a hell of a shot from Frozen. I can't believe it. You're right. It was the perfect opportunity. He should have had at least the kill. Instead, Frozen just laser accuracy. Carrigan coming up from behind here, but he's surely dead. He's going to be able to take him down. I think they've pretty much secured the round here. It's just Frozen left. 1 versus 3. You say just Frozen, Anders. Oh, they double peak him. He had the time for it. There was a way that he could have won that round. It's not wrong, but at least he got the kill on Santaris. He doesn't. I'd be frustrated too if I was Santaris then. That's too much. Okay, well, it's 1 round. I'm still stunned, I should say, not shunned, by the Ce suplimente pentru sală? I didn't have that my bingo card today. Creatină și proteină după antrenament, ai de antrenament pre-workout și o pastilă de cafeină. Și mai au un complex de multivitamine, zinc și magneziu și o chestie care se numește The Joint și are niște vitamina C, niște colagen așa pentru încheieturi. E suplimentul de la MyProtein pentru încheieturi, asta iau. Hai că uite la mai. Ăsta e de încheieturi The Joint. Așa. Ăsta e complex de multivitamine, ăsta alfa-menu, care are multivitamine astea. Și pe altul scrie zinc și magneziu. Da, și se numește The Joint. Aveți reducere la proteine, dacă vreți, la proteine. La tot ce înseamnă suplimente, gustări și chestii de-astea cu mai multe proteine și mai puțin zahăr. Deci nu ți-ai proteina de mâncare? Mi-am proteina și de mâncare, stai liniștit. Dar n-ai cum să-ți iei, n-ai cum să... Adică un shake ăsta de proteine care 30 de grame înseamnă să... Care din nou este un supliment. Înseamnă să mănânci poate încă 100 de grame în plus de carne, ceea ce uneori nu intră, îți dai seama. Am observat că nu merge codul tot la creatină, merge la toate produsele, nu există produse la care să nu meargă cu. Dacă nu ai găsit asta, dă mesaj să înseamnă că e o erare. Might even get both. Significant damage. I think he might deny the plan with that nade. Yes, absolutely. Ce centrare dai Mager. Eco, vezi că se întoarce un pic meci. Deci pe care merg cu siguranță la Mager.
O să vedem, din partea altă ar trebui să fie, eu zic că nu cred că o să se încurce Spirit cu Vitality și cu Astralis, nici Mouse nu cred că o să se încurce. Na, Koi s-au dus deja, G2 s-au dus deja, Virtus Pro s-au dus deja, cred că bate azi și NaVi, ar trebui să nu bată, una din astea două, da, mă rog. Bă, cam aproape 100 de grame de carne, da, 33, bine, ideea e că e cei cu ăsta de proteine care, cupa asta de la MYPROTEIN care are 33 de grame, n-are 33 de grame de proteină, deci cam 100 de grame de carne înseamnă. Cum ar veni aici, cam cei din 100 de grame de carne, să zic așa. E asteroiz? Oh, știm, în 2024 și lumea scrie asteroiz. Oh! Urmează codul și în străinătate? Da, ar trebui să meargă. Știu că mi-au zis băieții că au comandat în Anglia de la MYPROTEIN, deci ar trebui să meargă. Că oricum proteinele și tot ce vine de la MYPROTEIN nu vine din România. Vine de la sediu central din Anglia, cred. Deci ar trebui să meargă oriunde în orice țară. Ca și aici la footshop, la fel. E footshop cum ar veni, ei au o franciză și în România, au un magazin și în România și au site online în România, dar produsele toate vin din Cehia de undeva. Și există magazine footshop în Franța, Belgia, Anglia, în toate țările astea din Europa. Și poți folosi codul meu gen de reducere, de exemplu, la ei, să-ți iei haine sau Adidas în orice țară. Doar că na, apar prețurile în euro și la reducerea tot 10% e. Unde nu merge la ce nu merge codul la MYPROTEIN? 30 de grame de pudră egal 24 de grame de proteină, aia cu aromă, aia zic, adică cam 24 de grame care și 100 de grame de piept de pui, cred. Da, am văzut că au făcut upgrade la PC-uri și au făcut upgrade și la HUD, au scos procentul de la armură, care era inutil. Mi se pare șmecher acum HUD-ul. Uite mă că apare la început în freestyle, mă, cine a ales harta tot. Eu nu pot să cred, bă, voi n-aveți răbdare nici măcar 2 minute să vă uitați la HUD. Nici măcar 2 minute. Mi-au scris o grămadă de oameni astăzi să le zic să bage harta și alea la HUD, zici că eu fac HUD-ul. În condițiile în care apare la fiecare freestyle, dar lumea nu e atentă. Și în Danemarca e, da. La MYPROTEIN ai zis că nu merge în Belgia, îmi pare rău atunci. Sorry. 99% din oamenii de la PGL sunt români, am verificat. Da, zic, cred că mai au așa poate pe cineva mai pentru alte chestii, dar restul sunt români, da. Și persoana care vezi acum pe Discord în cazul în care am vreo problemă sau așa, tot Românie. Codul pentru MYPROTEIN sunt, bă, apar pe ecran codurile, mă. Toate codurile apar pe ecran. Le vedeți acolo deasupra, uite. E și pe PC Garage 1%, 10% pe footshop și de anul trecut merge și la produsele reduse, ceea ce e marfă, că n-ai o extra reducere peste produse deja reduse. La MYPROTEIN codul JAXY e între 35 și 45%, nu știu, depinde, am pus și o 40 acolo. Am testat din nou, nu e reducere la creatină. Stai că dau mesaj acum să întreb de ce nu merge reducerea la creatină. Stai așa un pic. Bine că că nu știam, nu mi-a zis nimeni până acum asta. Și gen, se comandă cu codul, adică din ce am eu informații. Just got to look at the bomb inside and everything is fine. Yeah, that's a good retake. If Ricardia doesn't get those 2 kills, yeah, probably they just get completely wrecked behind it. He was in so much trouble. The middle of the spray just runs out of bullets. Got the job done with the pistol instead. Technical pause here, so we'll see. Probably just a headset or a Teamspeak type of issue. So we'll get back into it right away, but I don't know, this game is back on. I was starting to lose hope for Eternal Fire. It really looked like they were losing control of Overpass. It's their own map pick, so you don't want to see them give it up too easily, but yeah, they're starting to wake up a little bit now. Bă, hai să verifice, deci. Expecting that there's going to be a round thrown in here where it's Kerrigan with the Mac 10 just kind of leading the charge, you know, going through the monster tunnel just to displace the defense. Surely that's coming. Da, dacă mai aștept un pic. De ce nu agrează pe cele concursul în România? Că sunt o firmă foarte mare și nu sunt profitabile, adică gândiți-vă că îi fac aici producție la un concurs de $1.000.000 care implică încă, poate, încă 3 milioane pe lângă ca și cheltuieli. Că cam atâta e, cam de 3 ori mai mult vine gen producția din spate, în general. Din ce am înțeles așa niște informații din interior la concursurile astea mari, cu cazări de jucători, transport, echipamente, locații, tot ce implică, toată logistica din spate.
Și, na, gândiți-vă, nu mai știu ce cifră de afaceri au PGL-ul. Ceea ce că au 6 de milioane sau nu știu ce cifră de afaceri au. Că să stai să facă un concurs în România care, dacă dai premii 10.000, poate valorează 20.000, 30.000 cu toată producția. So they're going to go towards the A side of the map, which suggests this getting through that connector. Codul meu nu cred că se aplică, Denis, peste reducerea de la MYPROTEIN. Nu, cred că e un cod, adică în loc să bagi codul ăla, dacă știi codul meu, poți să-l folosești să mă susții pe mine codul ăla, dar nu cred că se aplică peste reducere. Nu am cum să colaborez cu alt brand de proteine, dacă colaborez cu un brand de proteine, n-am cum să colaborez și cu altul, e logic, nu? N-ai cum să lucrezi și cu Pepsi și cu Cola, că se bat cap în cap, nu sunt concurente. Flash is going to come in momentarily. Woxic nails that first shot. These are the ones that it really does have to nail. De ce nu fac Valve direct producția dacă nu e așa scumpă? Cum adică nu e așa scumpă? E scumpă producția, tocmai că nu e chiar așa, plus că trebuie să ai echipă dedicată de producție. Valve creează jocuri, nu fac producții video pentru evenimente. Valve sunt niște băieți într-un birou care creează un joc și ei au jocul ăla, zic ok, vreau să fac concursuri. Bro, once upon a time Carrigan was an AWPer. Yeah, well, here we go, trying to roll back the years a little bit. Oh, yes. It's him again, another shot. And he's pulled out the pistol looking for the headshot. Santaris on the other side. 70 de milioane de euro în 2022 au avut. Păi, și atunci vă întrebați de ce nu fac concursuri în România? Păi, uitați-vă câți bani au rulat în anul 2022, 70 de milioane de euro. Păi, crezi că se uită la 30.000, 40.000, 50.000 din România pe care ar putea să câștige la un eveniment? N-are sens. Cu același, o idee că, voi ce nu înțelegeți? Că ce fac ăștia la PGL aici, nivel, cam 60-70% din echipamente sunt și la o producție din România. Hai să zici, nu, hai să nu zic 60-70, că fac două streamuri aici, dar mă refer când e un singur stream de ăsta, de exemplu, făcut din studio, adică ai observer, ai replayer, ai operator cu camera, toate astea, adică chestia asta mare parte să zici și România. Nu merită pentru ei, că implică niște echipamente și niște oameni care ar putea să facă înzecit ca bani și de-aia nu merită să facă chestia asta în România. E 2023 încă n-apare, da, probabil. Uite, Valve Sword 7.7, da mă, dar nu e, bă, pe principiul vostru ar trebui ca toți producătorii ăștia, sau toate firmele astea, toate brandurile astea mari, ar trebui cumva să aibă și producție și tot și de la. Nu funcționează chiar așa că Valve au două major-uri pe an, nu merită să-și facă ei producția la ele dacă, mă rog, și alea de la Dota, să zici că sunt mai multe evenimente, dar nu merită să aibă echipa lor de producție sau poate nu interesează domeniul ăsta. În România n-ar fi mai... Constanța 1305, Valve au cifră de afaceri, PGL, pardon, au cifră de afaceri 70 de milioane de euro. Repet, 70 de milioane de euro. Tu dacă ai rulat 70 de milioane de euro, ai face un concurs care ți aduce profit 10.000 de euro, poate, într-o ipotetă, sau poate 5.000 sau poate 3.000 sau poate ai ieșit pe zero. Au făcut și ei din patriotism, nu vă îngrijorați, au făcut foarte multe chestii și au ridicat scena enorm de mult la 1.6 și ne-au trimis la multe concursuri, dar au trecut la următorul nivel. And now it's phase of the 5 versus 3. The perfect call here from Carrigan. Can they stick the landing though? It's going to be close. Calyx will find a double kill. Gonna have to do a lot better than that. This retake is still very, very tricky, especially with Brokey holding the angle. Near impossible now for Magic to do much of anything. He's gonna have to try it anyway. They're running out of rounds. 1 versus 3 for him. He's up, pick up the first one. Flash, he's got a kit as well, but listen to that beep on the other side. Nu cred că dacă au fost înjurați, că cred că dacă făceau bani, nu interesa dacă înjură lumea, to be honest. Dacă le mergea business-ul și... Da. Dar e vorba că ei când au făcut chestia la început, nici nu era scena, adică nu erau youtuberi, singurul youtuber care era când se făceau competiții de către PGL era acolo, care făcea counter atât. Și nici ce mai era în perioada aia, 2013, 2014 și cred că mai făcea și pe 2015, adică pana mea erau, nu era, adică n-aveai content creator, n-aveai, nu seama, erau puțini care se uitau, erau foarte puțini care știu și de majorul care a fost în România, că nu era așa comunitate de counter în perioada respectivă. 11 milioane de euro este profitul net al lor din 2022,
Din toți acei 70 milioane rulați? Păi da, profitul lor este 11 milioane de euro și cineva întreabă de ce nu face. Crezi că s-ar simți 10.000 de euro la 11 milioane de euro ca să facă ceva în România? Sau ai zis că ar scoate 50.000 de euro? Tot n-ar merita. Tot n-ar merita. Din niciun punct de vedere. That was the other weakness, is you could get picked off just trying to get up there. 12-9. You're not wrong though. 3 in a row. Și din 110 milioane de euro ți se pare normal doar 1 milion price pool? Asta te treflă? Bă, unii dintre voi nu dau seama că controlați sau legit. Asta este limita. Adică ăia 110 milioane de euro care s-au făcut din sticăre s-au împărțit către organizații și către jucători. Valve au făcut încă 110 milioane. Profitul lor de pe urma majorului, plus alte cutii care s-au deschis în perioada majorului și profitul lor de pe joc, care există în general, care se face în perioada respectivă, da? Ăia 110 milioane de euro s-au împărțit la toți jucătorii și au luat în medie cam 200.000, 300.000, 400.000, depinde de ce capsulă au fost fiecare. Aia 110 milioane de euro se reprezintă, cred că 50%, că știu că așa se face, jumate-jumate cu Valve, cum ar veni, adică Valve oprește jumate și jumate se duc la jucători și la echipă. Price-ul este 1 milion de euro, care lasă în parte la primele echipe. Aia 110 milioane se împart la toți jucătorii care au avut sticăre. De exemplu, Adam S. acum s-a calificat la Major, el o să aibă sticăre. Dacă o să se cumpere mai multe capsule ca anul trecut, ceea ce e greu de crezut, pentru că a fost un singur major în anul respectiv și a și stat foarte mult capsula în joc. Anul ăsta sunt 2 majoruri și nu cred că o să investească la fel de mult cum s-a investit în prima aia. Sau cine știe, vedem, n-ai vrut să știi ce bani au oamenii, ce bani bagă în capsula respectivă. O să facă și el măcar 100 de mii, mă gândesc. Că, na, tot e primul major, adică măcar la jumate cât în ultimul major tot o să se investească, zic eu. Deci, din nou, ce ai zis tu acolo, gândiți-vă că putea să fie ca la Dota, unde la Dota price-ul ăla de la cei de 40 de milioane lasă în mare parte, grosul iau primele 5, 6, 7, 8 echipe, nu? Parcă, cred. Ei, aici, echipa care câștigă, pe lângă premiul ăla de 500.000, care poate premiul ăla de 500.000, dacă e locul la Major ai 500.000, da? Împarți la 6 minus taxe minus alea cât e? 60-70.000, da? Să zicem de jucător. Tu iei câteva sute de mii din sticăre și ai și capsula ta separată ca champion și de acolo, uite, Vitality aia cred că au luat 1 milion. Deci dacă ești în capsula potrivită și câștigi Majorul, o să iei spre 1 milion de euro de căciulă de jucător. Plus cât câștigă și organizația și după care vedem de unde se ajunge să dea Spirit 1 milion și ceva de euro pe un jucător. Sau alții să dea sute de mii pe un jucător. Da, 70 de mii au la Tarek, dar era mult mai mic Hunter atunci când se juca el. De-aia. De-aia a luat atât de puțin Tarek. Erau mai puțin bani atunci. Erau mai puțin, plus că el a prins și perioada în care se făceau 2 majoruri. Erau mai puțini jucători în perioada aia. Din informațiile mele și la Rio tot sub 100.000 au fost banii, ca idee. Deci, da mă, cifra de afaceri 70 de milioane, dar profitul e 11 milioane de euro, din nou. Calmați-vă un pic. Cea mare concurs din România a avut price-ul 20.000 la rel. Și a fost fără public, deci din start locația cade. Sau mă rog, cred că a avut costul locația la momentul respectiv, nu știu, că a fost hala aia, dar... Nu știu exact ce înțelegere au fost. Da, mă rog, și pe lângă că 70.000 pe vremea aia, e posibil să fie ca 200.000 acum la ce e inflație și asta e corect. E un factor, na, important că, na, vorbim de alți bani. Markelov a pus pe stream că în 2014 a luat 30.000 din capsula Challenger, deci e clar că acum 10 ani mai... Păi da, mă, frate, dar 30.000 în 2014, ești nebun la cap. Atenție! Atenție, Xantares! Orcardi și-a gătit ca pe kebab să moară Jana! Vezi că Tariq luase 70.000 doar din price pool? Păi, mă miram eu să fie doar 70.000 din sticare, că el a fost campion. Dacă a câștigat și au câștigat ea din NA, a luat câteva sute de mii, ești bun. Estimez eu cam vreo 500-600 de mii.
Cred că au luat Taric în perioada aia. Sau mult, oricum, au luat mult Taric. Cu stickerele și cu capsula aia de Champions pe care a avut-o, eu zic că s-a dus peste... S-a dus sute bune de mii. Dar nu cred că are voie să zic asta. Plânge lumea de parcă 300 de lei? Nu, dar nu plânge nimeni aici. Noi comparăm că anul ăsta jucătorii au făcut peste 200.000 de euro de căciulă. Fiecare jucător de la fiecare echipă care are stickere. Iar la început, în 2014, când erau mult mai puțini jucători, se făceau 30.000. Dar din nou erau de 10 ori mai puțini jucători, adică, da. Now back into it once again, 12-11. All they need is 5 more kills to get this one into overtime. Remember, this is their map pick as well. I think winning this map is critical to Eternal Fire. Yes, agreed. And they're certainly in the conversation to do so now. Avea altă valoare, dar... Because again, the issue is corect, avea altă valoare, corect, n-a zis nimeni, corect. Against FaZe as a second map, and that is going to be a very, very tough deal. And bear in mind, they lost both pistols, Eternal Fire. They got 0-3 both sides. Yeah, that's crazy. So, dar dacă e așa, hai să comparăm în România, da? Cred că inflația la 2014 raportată cu 2024, nu cred că e 100% inflația. Cred că e inflația undeva la 60-70% din punctul meu de vedere. Raportat la 2014. Cred că inflația e 70-80%, dar hai să-ți calculezi rotund 100%. Deci să zici că dublezi. Na, zici că ia 30.000 pe care l-am Markelov înseamnă vreo 60.000 acum. Să zici. Ready and waiting on the B bomb site here. It's up to Raiders trying to find a pick, but Robs goes down with nothing. Same story for Carrigan. It looks like we're going to overtime, ladies and gentlemen. We'd have it no other way. 20 seconds. Raid might be calling for the troops to rotate over. Eu nu cred că e overtime. And there's one player towards the bank who's Ma, never mai sunt ăștia din spate, e overtime. Here comes Calix. No. I can't believe it. Not like this. Where did the bullets go? The bomb gets planted. It can't go down like this. Maybe it can. Rain about to get shot at the back. Maybe that'll be their saving grace here. He's seeing the backpack. He knows it. Macardia, he's a step away. Just pull the trigger right now. Don't try and overdo it. There's the kill. Macardia on the double. And Frozen, the last man standing only for a second. Macardia, triple kill to get this one into overtime. Da, mă, că intru pe Twitch, că voi da spoilere aici, nebun. Sunteți ultimii gogoșari. Lovely work. Sunteți ultimii gogoșari, da spoilere aici, nebun. One of the stars of Eternal Fire, shining brighter than ever. He's had enough. Full send up towards short, doesn't quite connect the shot. Spots one. Era 11-4, vedeți? FaZe locul 1 mondial și fac cioc de la 11-4. Dacă era NaVi, făcea scout și hoțet. Când eu vă zic că sunteți ultima specie de români și nu vreți să recunoașteți uneori. Nu vreți să recunoașteți, frate, că doar pe românii criticați așa tare pe alții sau de alții poate nu vă pasă, de-aia nu-i criticați. 11-4 au pierdut și NaVi cu Eternal, nu cu Eternal Fire, cu Falcon Sea. I-ați făcut pachete, ești bun, împachetat. Și bineînțeles că FaZe, care nu reușește să închidă meciul, câștigă prima rundă din overtime. Bă, ce script nenorocit e în meciurile astea de counter, dacă e posibil să fie așa ceva, dacă e posibil să fie așa script nenorocit de fiecare dată, să se întâmple la fel. Echipa care nu închide meciul câștigă prima rundă de overtime. Nu există așa ceva. As will be phased to go 1-0. Atât de mulți bani faci din biletele la astfel de concursuri, chiar nu știu, nu vine să cred că main-ul de unde, la ce te referi Constanța sau nu 305, oricum vei și pe lângă subiect greu de tot, dar așa, în general, dacă mai ai întrebări, ești un pic, adică nu mă deranjează că ești pe lângă subiect, mă deranjează că ai un scepticism de la modul, mi-e greu să cred, nu, ești așa un pic de, știi, dar nu știi nimic, știi, adică asta mă deranjează ca idee, că dacă ai curiozități poți să întrebi frumos, că nu e problemă, că îți explic, dacă te referi că PGL-ul fac bani din bilete, nu fac bani, probabil fac bani și din bilete, dar PGL-ul primesc bani de la Valve. Tocmai ți-am spus că Valve au câștigat minim 110 milioane de euro după Major, că au dat 110 milioane procent din stickere, deci probabil minim 110 milioane i-au tras ei pe dreapta, da? Și le convine să le dea 2, 3, 4 milioane la Valve, la PGL să organizeze Major-ul. Deci, probabil, PGL-ul, cine știe, din 3-4 milioane, poate 1 milion trag ei pe dreapta, nu știu. Habar n-am, zic și eu. Calcule fără niciun fel de sens, dar mă gândesc că au și un profit de câteva sute de mii de euro spre 1 milion, poate, la un Major, că altfel nu cred că se chinuiau să-l organizeze atât de mult, nu? Sau poate, cine știe, habar n-am. Dar cred că trebuie, adică Major-ul ăsta le ocupă 2-3 luni, nu? Majorul ăsta le ocupă 2-3 luni și dacă stai să te gândești că au avut profit 11 milioane în 2022, eu zic că, na.
Singes the toes of Rain. Păi nu, biletele de obicei îți aduc un mic profit, adică nu mai știu, făcusem noi calculul la francezi, la 200 de euro bilet, nu mai știu câte locuri avea arena aia, la 14.000 și făceam calculul dacă scoți banii pe arenă cu biletele, adică la modul să ieși profit, dar de fapt mi se pare că, nu mai știu, cât calculasem aici, 200 de euro, ia să facem un calcul simplu. Ia să facem noi un calcul simplu, 200 de euro, câte locuri avea arena aia, mă, chat? Mă rog, tu plătești arena, vinzi bilete, mai vinzi spații pentru alții să vină cu standurile, mai câștigi și de acolo. Na, 20.000 a avut arena aia? Păi da, dar nu cred că a avut capacitate de 20.000, mă. Nu cred că a avut capacitate de 20.000. Nu cred că n-ai cum să pun de pe scena, păi nu e făcută. Nu cred că sunt 20.000. Lasă reclame de la sponsor cea, vorbim strict de income-uri de pe arenă. La apelare real pentru 25-35 milioane pe sezon, let's go. PGL face bani și din sponsorizări, corect, dar ei fac și pe lângă meciul la Counter și pe lângă că anul ăsta fac 2 meciuri la Counter, ei fac parte și din producția de la Dota. 14.000 cred că au fost la Major. Hai să facem 14.000, să luăm cam cel mai mic din ce s-a scris pe cea, da? 200 de euro, 14.000. Înseamnă... Cred că am calculat. Înseamnă 560.000 de euro? Sau e... Sau... They're a little bit hesitant. They're not quite sure where he's residing in. Defuse already being attempted and Magi's there to save the day. 3 milioane, nu? Sau ce? Cred că am calculat aici, mă, să mă răjeam. 3 milioane, nu? 3 milioane. Păi nu pe zi, că 200 de euro n-a fost pe zi, 200 de euro a fost pe toate zilele, cred. Ce a încinat din vasculă că nu există în România? Nu există în România, a fost un turneu, dar e mică sala, are 5.000 de locuri. 2,8 milioane, nu știu ce am calculat, mi-a dat ceva rău de tot, mi-a dat 560 de milioane, nu știu, cred că am pus un 0 din greșeală. Da, 2,8 milioane, nu știu cât costă să închiriezi locația aia pentru... Ei au avut-o 4 zile, 5 minim, cred că minim 5 zile au avut ei locația, că o zi au montat alea pe acolo. Nu știu, zic și eu, plus faza de Challenger, unde au avut altă locație. Da, nu știu ce să zic, pana mea. Hai să facem un calcul simplu, 3 minute mai târziu. Uite chat! Promoting the standpoint tickets had been sold out months in advance with 50k fans attending over 4 days at Accor Arena. Mamă, 50.000 de fani, da mă, dar depinde la ce preț au prins biletul, dacă na. Wasting a lot of time, even if they didn't quite get the kill and it costs Antares Este simulator de inflație? No. Vrăjeală, mă, simulatorul de inflație. Terminați-vă. Nu poți să zici că 30.000 din 2014 înseamnă 40.000. Când o pâine în 2014 era 90 de bani și acum e 3 lei sau 2 lei. E minim 100% inflație sau, mă rog, acolo pe la 100% inflație. Ce zici tu acolo, 25% sunt mizerii de-astea de pe internet, n-ai cum să crezi așa ceva dacă ești ancorat. Minimul de ancorare în realitate, n-ai cum niciodată să zici asta. N-ai cum niciodată, cel puțin la alimente. Ori fi la altele, poate 10%, na, că poate alte chestii care au mai scăzut în preț sau așa, dar n-ai cum să zici așa. Ce pâine, 2 lei, am zis și așa, nu știu. Ei, stai că știi, mă, că v-ați învățat să mâncați pâine de-aia mai șmecheră de pe la alea. Mă refer la pâinea aia de vindeau ăștia la brutării. Franzela aia, gen, nu la aia mă raportez, nu la pâinea la 10 lei, că pâinea aia la 10 lei costa mai mult și cu vremuri. Ah, 50.000 de fani în parcursul celor zile, deci cam 12.000 jumate pe zi, da, de ce aia zic, cam 12.000 de fani, da. Wow. Wow, nu pot să cred. Ce runde iau ăștia, mă? Oricum, am băgat niște zone de-astea, nu și facem calculul la de-astea când e un băiat care are un Excel și 1,5 John Franzel l-a dat direct de la brutărie. Chiar asta l-am luat 2 fierbinți.
Păi da, dar depinde de unde ai luat o blest. De unde ai luat franzele alea la 1,50 lei. Depinde și de oraș. Adică important e să... Pana mea, dacă n-ai luat-o din București, în afara orașului, sau în afara orașelor mari, mereu m-a fost mai ieftin. Și acum produsele sunt mai ieftine. Păi aia care circulă prin 3 mâini spălate până la noi în farfurie, lasă-mă mințică că facem anticorpi. Nu e problemă. Am mâncat pâine cu pământ și n-am pățit nimic. Acum ne plânge că v-a folosit o română nespălată sau ceva. Nu e problemă. Nu e problemă, mai faci și anticorpi. 2,5 lei franzela în ocean, eu vă garantez și pot să bag mâna în foc, dar nu cred că putem să găsim asta. Deci dacă franzela în ocean acum e 2,5 lei, eu vă garantez că în 2014 posibil să fi fost și sub 1 leu. Posibil să fi fost și sub 1 leu. Pro apartamentul în 2014 era 45.000 și acum e 120.000, calculează tu inflația. Cred că mănânci tu un pic așa, că n-au bubit atât de tare imobiliarele. Mai crescut un nec, dar se întâmplă ca și ei mei să aibă un apartament de mult timp și să nu fi crescut atât de mult. Dacă nu cumva... Na, 80 de bani era, păi aia zic, inflație, nu știu dacă e 120.000 apartamentul ăla sau ești ca aia, vrei să-l vinzi la 120.000, dar valorează 80-90.000. Poate dublu e 100%, dar de-aia zic, adică dacă franzela e 2,50 lei care era 80 de bani, sunt alte prețuri. Dacă picau cădea nisip, dădeam 2-3 limbi și era perfect, ești nebun. Era chiar, avea chiar... It's a 1 versus 1. Brokey versus Wicardia. 20 seconds as he recovers the bomb here. Yeah, took him a minute to find it. Brokey taking a long way around. 10 seconds here. Wicardia fakes it once, and that's buying a little bit more time for Brokey. Now there's no faking it. He just goes all the way through. It doesn't look like he has any idea. Brokey's closing the gap against him, and there's the AWP shot. He actually makes absolutely sure. Mama, a pus două zoomuri să fie 100%. Right now, yeah, you just want to make sure I've got a guaranteed frag here. No flick required. Let's double zoom in. Let's make sure it's absolutely on the mark. Nice work there from Brokey, but down to... Da, mă, nu știu, adică băiatul ăla, bă, din discuțiile astea cu inflația este că, da, mă, lasă, au crescut prețurile în Brașov, să fi triplat apartament, să fii sănătos, să... Na, în general, e greu să triplezi un apartament așa de ușor, dar nu e imposibil. Dar discuția era de la ce a zis băiatul ăla, că există calculator de inflație care îți arată că inflația din 2014 în 2024 e 25%. Care e de departe una dintre cele mai mari aberații ever, adică asta încerc de la asta a plecat discuția, de aici am început să discutăm, de la faptul că el folosește un calculator de inflație. Cum calculezi tu, ca negoiță, primarul de la sectorul 3 care cu 70 de lei mănâncă 3 zile? Sau o săptămână, cât ai zis că mănâncă? Calculatorul de inflație exact cum s-a dus ăla, nu știu ce ministrul la... Te-ai zis că a cumpărat cu 13 mâncare pentru toată ziua. Același calculator. Iau alte, cred că au alte unități de măsură, nu știu, poate ca la american cu os, cu d-alea. Cu 46 de lei mănâncă 3 zile, da. Poate ca la american cu os, cu alte unități de măsură, de... Na. Sau nu zic, bă, știu că au bubuit imobiliare. Sunt conștient, pana mea, nu zic, dar n-ai cum să zici că 30.000 în 2014 erau 40.000 acum, dă-l treacu de calculator. Wants to make sure he doesn't deploy that smoke until it's absolutely necessary here. If he can get it down around the 40-second mark, Anders, really brutal smoke. Brokey happy to hold it for now. Deploys it towards shorts. Brokey finds a very important frag. Rain with short control allows Brokey to focus on players like Wicardia. Yeah, Rain does get taken down. Ce le faci, Brocu? It's a quad kill now, but he's looking for the ace to try and see if he can secure them on the map point. Ce le faci, Brochi, bă? Ace from Brokey. Mamă, adevărat, meniul smart ăla de era 10 lei 50, acum e 25 și ce bun. În butterfly lore, nu. Bine, nu am butterfly lore, cred, sau am, n-am. Am butterfly lore? Nu cred că am. Sau am. Nu cred că am. Fantastic all prowess. That was the last op bullet as well. True, yeah, nu, era smart menu, era 10 lei, parcă. Combo la fel, care nu știu cât e 8 lei acum sau cât e combo.
Cheeseburgerul care, mai țineți minte reclama aia de erau 5 monezi de 50 de bani, făceau reclamă că le găsești în hainele de la spălat, alea 5 monezi și căței și acum cred că e hamburgerul, pardon, cheeseburgerul și acum cred că e 5 lei, nu știu cât e. Nu știu, chiar nu mai știu cât e combo, că nu mi-am mai luat, adică nu prea mai luat combo, eu luam mult combo toast de la, dar nu prea m-am mâncat. De 9,50 acum 8,60 înseamnă că avem McDonald's-uri diferite, că nu puteți să stabiliți pe un preț. Da, contează și zona, contează mai multe chestii imobiliare, corect. Adică cred că și băiatul oricum a exagerat cu 120 de mini, ideea în care, eu știu cum e românul, și se aruncă niște prețuri astea la imobiliare uneori nerealiste, nu zic, inflația clar e și probabil da, nu se poate. Nu se poate, bă! Nu se poate, ce le faci, Calix? Eviscerates every single member of FaZe in front of him, carries him over the finish line. And that's going to bring us into double overtime, Anders. Out of nowhere, a 4-on-2 that look locked in. My God, look at the positioning at the end, the 1 versus 3 for him, right? They're all it's just heads popping up left and right. It couldn't have been a better shooting gallery for him. It's so trage lui Rain. I just can't believe it. Bam. You dream about a scenario like this. If you're going to be a 1 versus 3, yeah, you want this kind of setup for it. My God. 4 kills for him. Double overtime. Ai lo. Classic FaZe, o bune. You get to see it in Zaramar there from Calix. Resets it all. Bă, noi nu vorbim de salarii când calculăm inflație sau ceva. Inflația se calculează la bunurile pe care le cumperi cu salariile, că salariile oricum n-au ținut niciodată pasul. E vorba strict de obiecte, e un calcul simplu, vezi cât a costat. Apartamentul ăla era 10.000, acum e 20.000. E 100%, la alimente e peste 100% din punctul meu de vedere. La alimente, inflația, dacă e să ne raportăm la ultimii de la acum 10 ani. Mi se pare că e 100% și de anul trecut dacă la unele produse. Nu la toate. Great flash setup. That is picture perfect. Rops to assist as Frozen will get the first kill here in AWPutin team. Hai că nu ne raportăm la salarii. Pana mea, așa salariile. They got one of the 4 members left, sort of lurking outside of the B bomb site. What are the rest? Mai negoiță că a venit de neamă peste și nu credeau că stă acolo. Da, mă, ce vrei, pana mea, bă, în general politicienii și toate declarațiile pe care le fac ei, nu știu dacă în România nu e cazul sau poate o să înceapă să fie și, dar și aici e de bine de rău, iau niște oameni care îi sfătuiesc să spună niște chestii și așa, adică discursurile lor în general sunt mare parte când sunt pregătite, sunt premeditate în ideea în care se știe că o să vină asta sau se cere un interviu sau se cere să se dea o declarație ca să se transmită un mesaj, ca să, adică sunt multe chestii subliminale în politică și inclusiv în discursuri politice celebre de-a lungul timpului, dar în principiu în America se practică foarte mult chestia asta. Ea studiază mai bine psihologia, la noi se merge pe păină și ulei. Wow. Yeah, I think that just slowed them down so much, losing the first fight to that flashover at long. And the fact that Carrigan was just at the sniper spot up at heaven with a grenade in his hand. La 50.000 acum 10 ani, fix costă 20.000, l-am dat 2 camere, doamna Ghica, da. Bă, în București, mi se pare doable, băiatul ăla a zis că de la, nu mai știu, la 40.000 la 120.000 în Brașov. Depinde și acolo, dacă a prins zona aia nouă, da, nu zic, poate. Bine, el degeaba ce că valorează prețul ăsta, că dacă nu l-a vândut, că așa, ce-o pot zic, că casa asta pe care l-am luat valorează 1.000.000. Dacă nu mi-a nimeni la banii ăștia, asta înseamnă că valorează, că până la urmă valoarea unui imobil, nu o zici că ți-a zis ție vecinul că l-a vândut el și că așa e și că tu vinzi la fel și că sunt mai multe chestii care se iau în considerare. Deci. Na. Da, sunt România, sunt pipera. Reacție la domn când e filmată, dar dacă îmi verifică YouTube clipul, îl postez duminică. Dar în momentan nu-mi dă bifă de aia verde, nu știu de ce. Nu știu de ce nu-mi dă bifă de aia verde, n-am ce idee. L-am dat la verificat. Nu, mi-a dat confirmed by review, acum văd.
Stai așa un pic, cred că... Dar nu știu. He's been pretty good with the flicks down here. Sees the shot. My God, the accuracy is so sick. Magic's back at it again. Rob's getting out-dueled. Why is Magic so good right now? He wants to win. He's going toe-to-toe with Robs. And more often than not, actually coming out on top. This is looking very good. Eternal Fire. It's what it means to be hungry for that victory, isn't it? Yeah. Leading by example. I think this is why the Turkish team has been so much fun to watch recently. You can just tell o să încerc să mă ruplic clipul ăla, că mi l-a... They're doing a fantastic job. They didn't lose a single player in this round. Dacă iau runda Eternal Fire, îi bat pe partea asta. În grupe cu spectator, nu. Iar când te-ai uitat la 1 vs 4, ăla lui Loba pe overpass era de fapt donk, era editat video? Nu era editat video, bro. Era un clip de la Loba după stream. Când te joci un meci de counter și mori, te pui pe un coechipier. Loba era în echipă cu donk. Și aia e runda lui donk. Crezi că știe cineva pe stream care se gândea că e Loba? Păi Loba era așa cu mâinile, se uita la fază. Bro, amă, nu mai zic asta, că mă întristez să mor, mă apucă depresia când văd ce scrieți, ești nebunul dintre voi. Te rog eu, nu mai scrie de-astea. Chinte, te rog eu. Te rog eu, Chinte, te rog. Te rog eu, Chinte, mă apucă tristețea să mor, mă tristează rău de tot. Mai rău decât olbengul ăsta lor. Nu mai scrie asta, te rog. Singura chestie nașpa la HUD-ul ăsta este că nu știi cine a ales harta. Ok, o să-ți arăt eu imediat. Cred că e AI la Chinte acolo. Sper să fie AI, dar la versiunea mai așa. Sper. Da, bro, juca Loba cu picioarele, cum să nu știi? Logic. Last time they were in this kind of 4-on-5 is when they kind of lost track of time a little bit. Eternal Fire, they weren't making the decisions quite quick. Unde iar joacă NaVi ultimul meci, iar stau 700 de ani până încep meciul. Dar las că e bine, ultima oară că nu au așteptat mult, au jucat bine. You could see FaZe are preempting this. They know that it could be coming, so they got 3 people at the bomb site. They're flashing their way in to try and see anything is going on, and even putting up some smokes. So quite hard, I think, for EF to get through this one. Deep flash, not going to be touching Frozen, and he's good for a couple of kills there. Woxic, got to be careful. You're the only one that can pick up the bomb right now, and he's losing every single teammate. Frozen, what a way to end the first half of the second overtime here. 3 kills for him, and a 17-16 scoreline. Oh, there we go. Can FaZe close things out here in double OT? Stay 3 here at the RMR. Sunt de părere că susținem un joc plin de codați care e ținut în viață de skin-uri în acest moment, dar nu va duce mult până se satură toți. Așa este. Că noi la codați versus codați ne uităm aici, nu ne uităm la competiții de counter. Și nu ne jucăm pe Faceit unde nu sunt codați și ne jucăm cu anticit. Așa e. N-am prins. N-am prins să-ți arăt. Bă, fii atent, lasă runda asta, că nu mai suport. Nu mai suport dacă mai zice cineva asta, mi se pare că... Deci fii atent, frate. Dacă te uiți la început, dau pe mut ca să nu fii distras, da, uite. Când începe runda... Dar nu să-mi dau camera, mă, dau replay-uri de-astea în continuu. Uite. Nu prea se vede de fiecare dată, pentru că în freestyle nu dau de multe ori camera. Când e freestyle-ul, dacă te uiți aici, sus, scrie overpass curent, adică curent înseamnă harta care se joacă acum. Picked by Eternal Fire. Dacă era gata harta asta, scria scorul, da? Scrie aici, în freestyle. Fiți atenți, în freestyle vă apare care e harta. Uite, urmează New, care să the face. Decider Anubis. Ok? Santara's again the first to go down. It's been a bit of a struggle for him. Yeah, he hasn't fired a bullet in the last 2. Calix having to take matters into his own hands. Ce nu cumpără Valve anticitul la Faceit? Poate nu-și doresc, nu știu. Am nicio idee. Bă, ideea e că nici anticitul de la Faceit, frate, nu e gen perfect ca idee. Adică ei, doar că e foarte updatat tot timpul. Adică încearcă să găsească tot ce apare nou și să implementeze acolo. Adaugă tot ce apare nou, tot asta. Adică nu ai cum să previi ceva ce nu există. Adică orice apare, orice cod ăsta care apare, o să fie o perioadă până când o să fie găsit în comunitatea de oamenii care au anticituri sau cea, să-l bagi acolo, să-l detecteze. Înțelegeți? Adică n-ai cum să... E așa e și cu orice virus ăsta nou care apare. Până prima dată apare, după care apare anti-ul. 4 points of health. Woxic will join him though in this 2-on-2. 35 seconds advantage. You might give it to Eternal Fire even with the low HP. Woxic knows he has to be the one to deliver the goods here.
Almost. You look at the health here, thinking broke here. I mean, that Zici că o să scadă 50% jucători dacă o să plece codații. Eu zic că dacă o să facă un anticip bun, o să vină mai mulți jucători, nu că o să plece codații, că nu e un joc doar de codați. Adică faptul că odată la câteva meciuri îți dă un codat și acum începeți, mie dă fiecare meci. Dacă ar fi să căutați procentajul, o să vezi că nu e în fiecare meci. E un codat toată la câteva meciuri, care ce înseamnă? Dacă e un codat toată la 3 meciuri, înseamnă că din 30 jucători poate unul are coduri, poate. Asta înseamnă că e 50% codați? Hai să... Înțeleg că sunteți supărați și că de-astea și că nu vreți să vă jucați pe Faceit, să vă jucați și voi ca lumea. Înțeleg. Understandable, intri în joc, dai 2 clicuri mai ușor, după care înjuri, ai dare și cuit, ai băgat o șarma cu story și s-a terminat ziua, dar... E ok, înțeleg, dar asta cu 50% vă aruncați așa la niște discuții de n-are sens. 17-17, I can't believe Ricardi came out on top there. Like I said, Carrigan aware of that prospect. They're waiting for the smoke to dissipate. They flash over as well. Ricardi dodges the flash, gets a double kill. We go into the 2-on-2. Voxic hears him coming from long. Doesn't take any risks. Gets in the more defensive position. Slows him down. Bă, ideea e și care mai e o problemă pe meci, frate, că rankurile alea nu sunt accurate. Că sistemul de ranking și de elo e da rău de tot. Și dai de random de ăștia, adică de multe ori eu mă joc și mă fac aia, mă jur, adică intru într-un meci, fac 34 de fraguri, mă fac aia cu ou și cu oțet, îmi dau 700 report. Și ia-ți de seama că în mintea lor eu scodat, gen, doar că joc bine. Că n-ai cum dacă ești bun rău de tot să te joci în joc, că trebuie să ai probleme sau să-ți dorești să faci poze, să le pui pe Instagram. Că altfel nu văd de ce ai încercat să te joci acolo. O să vedem că e clar că lucrează constant la joc și o să facă, nu știu ce aveți impresia că s-a lansat jocul și așa o să fie, adică... O să vedem ce se va întâmpla. Eu momentan, pe mine mă afectează deloc codații că mă joc pe Faceit. Nu m-am jucat niciodată în joc, adică cred că am, nu știu, 300 de meciuri pe matchmaking aveam și alea făcute cu abonații. Și mă rog, eu am prins matchmaking când se juca lumea la început în joc direct, adică de jucătorii pro în joc și chestia astea, înainte să existe Faceit cu serverul 128. Deci e chill. Change my mind on that one. Huge couple of kills, still Voxic getting shot at the back. You could see that was always going to be the weakness, and it's back into a 3 versus 3. Here we go then, Anders. It's going to be another close one. Nothing is guaranteed here between FaZe and Eternal Fire. Their retakes have been very impressive on the Turkish side. Calix has been instrumental in the majority of them. This time, though, la mașină. Bro, eu vreau să țin mașina cât e în garanție, să știi ca idee, adică în momentul în care mașina nu va mai fi în garanție sau câteva luni înainte, eu o să caut să o vând. Adică nu-mi doresc să țin mașina după pentru că o să fie niște cheltuieli foarte mari și nu vreau să-mi asum chestii care ar putea să pice. Am garanție 4 ani, sunt liniștit, pe care vedem. Ori o vând și închid leasing, ori închid leasing-ul înainte și n-are sens să închid leasing-ul înainte să o vând. O vând, închid leasing-ul, banii care îmi rămân, îi dau avans la următoarea și tot așa. Ce părere ai de faptul că Imere vine la Nexus? Am vorbit eu cu el, dar revine. Bă, nu știu dacă o să existe CS2 Mobile, am văzut că erau niște fișiere care aveau legătură cu mobile-ul, dar nu dau seama care e direcția. Nu cred că asta e focusul acum pe mobile. Poate să existe la un moment dat. Yeah, just in case someone's out there. Yeah, looking to find those boosted players. No one home. Famas and MP9. That's a bit scuffed, isn't it? Băiații Lambo nu, o să-mi iau tot un SUV. Ori modelul următor de Q8 ori pana mea, să vedem ce mai apare, atunci nu să mă vând la supercaruri. Nu avem țară și drum de supercaruri. Avem niște drumuri penibile, mi se pare incredibil că în 2024 nu... Bă, la Cluj băieții au găsit, bă frate, cumva rețeta să facă și ei gurile de canal, astfel încât să nu te arunce în aer. În București e ceva de domeniul SF-ului, să nimerești o gură de canal care să nu-ți rupă dinții. Mi se pare incredibil. Efectiv incredibil. De ce nu faci leasing operațional? Bă, am leasing pe firmă, nu știu dacă la aia te referi, dacă așa se numește leasing-ul ăla operațional.
from his point of Dar view. dă l-am. Flash is going down, but the bomb is making its way to the other side. Cum ar spune unii, e sărac și ți-ai luat o mașină pe care nu ți-o permiți, cum ar spune alții, ești deștept și nu-ți blochezi bani în mașină, că mașina se devalorizează. Gata, i-a bătut face. Nu răzbunesc pe motor, cum se simte. Wow. N-ai voie să conduci să aibă trac în Europa. E prea mare pentru drumurile din Europa. Cum îi zice, din câte știu n-ai voie că e prea lată pentru drumuri. Și n-ai voie nicăieri Europa, nu doar la noi, adică... Dar ziceam doar să nu uiți de garanție și nu caut nici să uit de garanție și nici nu caut să fac modificări la mașină. Adică mi-am luat o mașină care să-mi placă toate punctele de vedere. Singura modificare pe care o să o fac ar fi de ori în timp dacă se împlăcea cu alcantara de pe volan, că eu am un pH mai ciudat. Ori să retapizez sau să fac ceva la volan, ori să schimb sau așa, care asta nu afectează cu nimic garanția, dar în rest, modificări exterioare, interioare, n-am de ce să fac. Mașina are singura opțiune pe care nu o are și zici că așa e, Night Vision, în rest are aproape toate opțiunile, nu știu ce n-are în principiu, dar deci n-am de ce să fac modificări. Culoarea îmi place, de la culoare am plecat, sunt foarte happy cu alegerea, adică n-am treabă. 3 de max cu 9 pandas, mamă, 9 pandas a pierdut. Da, bine, harta lui 3 de max. Hai mă, să intrăm pe Discord, că ați zis să intrăm pe Discord să facem react. Ia să vedem, niște meme-uri corecte. Frumos, asta o punem mâine pe grup. E o poză perfectă pentru sâmbătă. Azi de telefon sunt 110 milioane price pool la 11 milioane profit și milioane price pool și plus 16. Deci băiatul ăsta n-a înțeles nimic. El a auzit niște numere, le-a pus pe toate într-un mesaj, el n-a înțeles că 11 milioane de euro profit sunt PGL-ul. 110 milioane s-au împărțit la toți jucătorii care au participat la Blast, care au fost organizatorul la Major. 11 milioane ăștia de la PGL, 1 milion ăștia de la... Bă frate, știi ceva? Nici nu contează. E bine așa, Cosmine. Tu țin-o pe ta, frate. Păi e corect, un muncitor la fabrică face 3000 de lei și ăștia ia sute de mii de euro și stă toată zi să se joacă. Regele nostru screi. Regele nostru screi. De-abia acum am văzut în el, am scos la 2700, n-are nimic, ne da adversar mai ușor. Da, uite, vezi, v-am zis că n-am, aveam 2891 și mi-a scos și mie 106 de euro, dar oricum nu iau, că e un joc la clan. E un joc la clan aici cu voi și, cum îi spune, ne dă plus 1, minus 1, nu contează elo, adică cu câte, eu sper să am 2000, sincer, că dacă ne dă la 2000 îi spargem pe toți și vă fac puncte, vă ajut să faceți puncte. Dar să vedem. Frumos, bune astea cookie, niște capturi bune. Bine, pe lângă asta lui Alin cu o joc care e regele nostru de ieri, da? Stați liniștiți că dacă mă țineam de CS eram peste valeții ăștia. Asta e gen exprimarea așa, modul în care le-a adunat pe toate. E bună rău asta, gen asta, stați liniștiți că asta lui Alin cu o joc e... LOL. Asta ar trebui pusă pe night tot, mă, dacă poate un moderator să pună comanda semn exclamării valeții, că e prea bună, ești nebun, asta e gen criminal, omul nostru. Stai zen la Alex aici, s-a mai postat. TSM minus modo. Bă, așa pare. Păi de ce zici minus modo? Că apare modo aici. Ce? Nu dau seama. Cine e? L-au băgat pe Poison sau ce? Nu-mi dau seama dacă e vreunul Poison. Am văzut... ăsta e Poison. Acum văd că scrie magic ăsta Poison. Da, am văzut că ar vrea să le aducă pe Poison în echipa. Scrie și Harom e ăla. N-ar fi ok, dar... Hai că... Ana mea, asta e, n-ai ce să faci, dar... Joacă rău Poison ăsta. Da. Mi se pare un pic... O ciorbă reîncălzită. Are vârstă bună în continuare, dar mi se pare cam reîncălzită ciorba asta, to be honest. Adică... Nu știu ce să zic. E un jucător care... Uite și tu, acum... A jucat un pic la Fnatic. Și cam atât. Și cam atât, adică... În 2023 a jucat un pic la Voivoda, un pic la Bravado, nu știu ce să zic. Am văzut jocul de la PGL, mă, cu Monesi și cu așa, l-am văzut. E același, cred. Da, bă, bun upgrade-ul ăsta de la 5955 la 5800X 3D, mi se pare bun update-ul, to be honest.
Ia mă că m-a zăpăcit Black Knight să moară Jana. Bucharest is one of the only cities that I actually miss. Ce înseamnă, bă, să fii din străinătate, să vezi ce înseamnă viața de noapte în București. Am 300 pe Virtus, a doua hartă, că sunt prea slab NaVi. Un nostru Cătălin, nici e bun român adevărat. Asta cu muniție am văzut Voice.com. NaVi înainte de să ia cine a dat Black Knight aici. Mamă, vezi că dă bine ursul la minge să mor. Bine și Alexi, trick shot. De ce n-ai filmat mai mult, bă, Black Knight? Vezi? Ia vezi asta prima lui ursul ăla. Și asta lui Alexi aici, ia vedeți. Ale ale lui, bă. Bine rău de tot, nu mai suferiți. Bine, vorbea Black Knight aici și că e de la ei în echipă. Da, deci vedeți că s-a făcut update aseară în care s-a băgat NetGraph, s-a băgat Bob, Bobu și FPS-urile au revenit înapoi, să știți. Ca înainte de update-ul de acum o săptămână. Deci dacă ați avut probleme de FPS-uri, ar trebui să le aveți înapoi. Ca idee. Eu aveam 400 și ceva pe respawn, deci ar trebui să aveți acolo. Ia. Cine credeți că o să fie Champions League? O să iau de la stânga. Real Madrid. Bun. Real Madrid. Bun. City. Da, voi pe ce vă bazați că o să câștige Real Madrid? Pe puterea grupului. 25 de Champions League până acum bine în 25. Tot timpul trofeele aduc trofei. Corect. Hai mă, când voi termina atunci când va fi momentul. Mamă, l-au băgat la balamuc! Pe ce te bazezi că bate... Afuera! Că o să câștige Manchester City? Pe jocul lor de echipă. Bravo. Bravo. Bravo, mă, că a zis ca tine. Lasă, băi, frate, că vedem noi. Lasă că vedem noi. Parcă vezi că elimină Leipzig pe Real Madrid. Să vezi show-uri, să vezi ce râdem, ești de bun. Parcă vezi show-uri dacă elimină Leipzig. Cine știe ce se întâmplă pe retur până alea. Comanda pentru Bob e default, Bob. Intri și ai direct Bob. Dacă vrei să-l dezactivezi, ai CL use new Bob 0, ceva de genul. No shawarma today. Bă, respect NaVi CS2. Nu știu cine face social media la ei, dar tank, ești nebun. Tratări superioare? Da, dar nu... Bă, chat, aveți cum să faceți, mă, care vadă, că gen s-a prins cadrul ăsta pe live, aveți cum să faceți upscale cu un aici ceva, să vedem și noi ce scrie pe foile astea? Sunt mega curios, ești nebun, că a apărut cadrul ăsta pe live la meci, a schimbat la repede cadrul după, dar nu se poate. Nu e din casa, a fost pe live ăsta, am văzut și noi pe live, am văzut pe live ăsta, dar nu s-a, vezi pe video o secundă, dar a făcut ceva prin screen. Îți fac eu de unde au postat pe Discord de la React aici aia. Simple donate 5 mils to a girl, she cries new girlfriend. De-i veche, mă, asta, mă. Text girl is collecting money. 500.000 de ruble înseamnă $8.000. E veche, mă, asta. Uite pe băiatul ăsta ce ne pune de acum un an de zile. E vechi, mă, chat, Iacup. E 2020 de are, 2 ani clipul ăsta. Nu e rusă, nu prea? Vede și voi. Ia, dong. Mi-am pus sensibilitate la dong chat ca idee. Adică am mărit-o pe mea, că aveam 2.3 și am pus 2.5. Prășegov. Ce ai pus aici? Că i-a tras ăsta prin smoke atâta? L-a văzut înainte, mă, aici. Mai aici, am ratat ceva din clipul ăsta? Nu, l-a văzut pe ăsta, mă, aici, ce aveți? Uite, l-a văzut aici când a tras de mouse și l-a văzut, și gen a tras prin smoke să facă gaură să o spargă. Prășegov. Da, el are 1.25 cu 800 dpi, adică 400 dpi cu 2.5. E același lucru, băieți. Deci, hai să vă învăț. Bun, bine ați venit la o lecție de sensibilitate. Bun. 400 dpi cu 2.5 înseamnă 800 dpi cu 1, cât ai zis băiatul la 1.25, da? Care înseamnă 1200 dpi cu 0, cât înseamnă asta împărțit la 2? 6, 2, 5, nu? Care înseamnă 1600 dpi, nu?
DPI cu 0,03175. Nu? Cum nu se mișcă la fel, mă? Nu știu ce, cred că am zis niște aberații pe aici, dar mă rog, e bine. Ai delay la web? E criminal web-ul, ce aveți, știu, mă, se mișcă bine. E delay la web, mă? Nu e, mă, ce aveți, bine rău. Dai tu refresh la live. Teoretic așa e, dar se simte diferit. Nu e corect de la 800 la 1200? Ba da, că păstrezi baza aici, nebun, de ce nu e corect? Și eu cred că e mare placebo, nu știu să zic, matematic n-ar avea sens. La 1600 e 0.625, ok. Ai greșit calcul la 1200, da, nu știu, oxem eu X2, X3, da, e irelevant. Bă, mă face să testez, să moară Jean aici de bun, dar n-am cum să testez sensibilitatea mea, că dacă testez cu sensibilitate 2.5, nu-mi dau seama. Cât mai are, mă, meci, uitați-vă că ne băgăm la teste, că nu mai suport, ești nebun. Ok. 3 minute 25, perfect. Dădeți-vă, ești nebun. Dădeți-vă, mâncava și gura voastră. Dădeți-vă. Să vedem. Da, mă, chat, se simte altfel, ce aveți, ești nebun? E altceva, mă, chat. Diferență de la cer la pământ. Bă, nu zic, o fi, adică am văzut, am citit niște explicații pe chat care spun că ar fi o diferență. Să mă uit și la ele, chiar sunt curios. Nu știu dacă este atât de interesant încât să le urmărim pe live, dar... Oricum sunt donk, v-am mai zis. Sensibilitatea asta sunt direct donk, v-am zis, da? Asta trebuie să fac, mă, de la început, să modific sensibilitatea la 2.5. Uite, donk. Vedeți, donk? Păi nu, nici băieții n-au zis că e diferență majoră, azi doar că simte altfel, acum nu. Donk, chat, donk. Donk, vedeți? Donk. Chat, donk. Orice glonț e cap, e donk. Am tras vreun glonț care să nu fie headshot? Am tras un glonț care să nu fie headshot? Doar spuneți-mi dacă se poate. Doar explicați-mi. Cum meciul, mă, că erau 3 minute de... Erau 3 minute până să înceapă meciul. ...85% headshot percentage, doar zic, 85% headshot percentage, doar zic.
Aha. Mai merge respawn aici, bun. A picat server aici, bun. Frumos, best. Cel mai tare server de respawn. Am făcut cum o să moară Jana. Server is full. Nu pot să cred așa ceva. Așa e. Nu mă, n-a picat, mi-a picat doar mie aparent. Sau trebuia să am răbdare până pleca plugin-ul, nu știu. Uite, mergi și skin-urile și tot. Donk. Donk. E, vezi, la distanță e mai greu un pic. La distanță e mai greu un pic uneori. Ce le faci, Donk? Bă, ce, dar chiar așa să trag toate gloanțele în cap? Să fie asta missing piece-ul, chat, să mă bag chiar la prost, să ajung la major? De ce trag toate gloanțele în cap? Ziceți, mă, chat. Mă apuc, uite și lui ăsta ce i-am tras. Și la distanță. Bă, chat, mă apuc, mă, chat. Și gândiți-vă că am sensivitatea asta de 3 minute, adică nici nu joc atât de bine să joc, adică la modul, na. E, și drăgă ăstea un pic de donk. Mă biesc un pic, mă. Trasul ăsta așa un pic îmi folosesc. O lună de prac și sunt acolo cu ei. Degeaba aciți, ești nebun. Degeaba aciți. Dar n-ai cum să rămân cu 800 de pe ăștia în Windows, mi se pare cam așa, hai, fie. Fie. He has looked great today. Not just with the AWP, he's had moments with the rifles as well, like really impactful shots. Fantastic utility deployment as well with the flashes especially. So well done to Oxic. Chat, voiam să vă aduc aminte că am postat giveaway-ul în link în descriere. Dacă vreți să participați cu aceste mănuși, convoi. Convoi se numesc mănușili. Aveți 4 ore și 39 de minute dacă vreți să vă înscrieți la ele. Este un giveaway full private, chat, full private. Mergeți să pui boostere la Fantasy RMR B, să pui și tu. Bă, vedeți că am dat drumul la un Fantasy, îl găsiți în descriere ca idee. Locul întâi un skin de $50 dacă vreți să participați la Fantasy la B. S-a pus meciul un expect hâltăvei la 16, hai că nu uităm după partea asta și vedem. Cea, dacă bat phase aici, dacă bat phase aici, începe NaVi după, bine? Carrigan's done for. Frozen will keep the round competitive. At least if he gets his kill on Magic, there's a chance, but there's no real reason to fight him. Robs and Rain, I should say, actually bringing this back to a 2-on-2. Intră în setări la Windows să fie mai mic, să fie la fel cu 800? Nu mă las. Very low indeed in terms of HP, but one frag brings us down to a 2 versus 1 if they can find a clean one. Rain. Sau ar merge de fapt, da, dată mai mică mic. Pică în Windows, nu zici rău. Acum sensibilitate 4. The railing took some of those bullets. Yeah, he says. But there it is. He gets it and that should be round. Cum intri pe acel server de demo în consolă, connect dmo.jaxy.tv. Falcon s-au ieșit din major, apropo. By the way. Suntem 820 la Fantasy, mamă, ar fi tare să ne stingem 1000, ar fi tare. Oricum, până atunci mai e. Mai sunt zile. They're going to be sitting out this round a little bit, maybe upgrading a couple of deagles, but that is about it. Great job. I think just making it through that round in itself is just a big victory for Eternal Fire. Now they got another couple of MP9s they can play with. Yeah, this is a bit of a gimme round. Not really much FaZe can do
in the third round here on the T side. Rob's trying to get on the vent potentially. An opportunity for Rain there, but still a very difficult shot as Xantares retreats towards the unbreakable box. Let's see if they can get anything going here. Just hoping one of these shots will be delivered. No reason to challenge them. Magi will find the first. Vicadia practically guarantees the round at this stage, but there's the first Desert Eagle shot connecting with the dome of Vicadia. Dacă îl pui pe Dong la fantasy, trebuie să pui doar Eagle în echipă, atât. Really nice shot from Xantares. Bă, joacă bine Eternal Fire harta asta, să știți, adică nu... Să n-aveți... Să aveți așteptări realiste, s-ar putea să-i bată Eternal Fire ăștia pe face pe asta. Nu zic, tot asta ar putea să-i bată. Those are the sort of plays I was saying they don't need to do. Woxic going for the backstep there wasn't required. Schimba Windows când intri la joc. Nu, aș vrea să fie, parcă e prea mare un pic sensibilitatea din Windows, atât tot. Nu din joc. În joc nu contează că nu schimbă cu nimic. Era o inpută la pus și nu cred că schimbă cu nimic sensibilitatea din Windows. Ai văzut ce ai zis, Voxic de Vicadia? Ok, exact. Nu n-am văzut. Eu am Donk, Regali, Volt, Bătănâș și Ersin și eu la fel. Și eu la fel am. Yeah, they managed to recover. Again, they had 2 MP9s coming into the round. They lose 2 of them, but they also steal an AK there on Xantares. So I think overall, probably in a good position. Oh, dude, for sure. Like they've managed to win a pistol. They've got the full conversion, 3-0. Chat, mersi frumos pentru 3217 like-uri, vă mulțumesc frumos. Dacă vreți să mai aruncați niște like-uri acolo, să faceți noi 3500, ar fi tare rău de tot. Bă, știți cum e, căutăm să ne batem recordul, n-avem cum să ne batem recordul în prima zi, că în prima zi am stat 10 ore live. În prima zi am stat 10 ore live și am făcut multe like-uri, am făcut 6900. Poate batem recordul de 5500, eu zic că e doable. We'll find the first challenge, but it's frozen. That removes Xantares from the equation here. It's down to Vicadia. He took himself in towards Garage Anders. He's lost vision and... Bă, mie îmi place Bobu nou, mie îmi place Bobu nou. Nu mă deranjează. There was an opportunity. Trying to take a second crack at it there, but obviously just throwing out the bullets. Poate recordul cum joacă NaVi, nu facem peste 6900 de like-uri. Poate la 3 Hz la NaVi, dar nu facem. Everyone else is upstairs. Although one of them by the ramp is at least nearby. Still 2 on the T roof. They could do a lot of things right here. There's a lot of options open for FaZe depending on where the next kill happens. They can go back up the vent. The bomb is down below, so those 2 people at the T roof could try to collapse on the ramp and maybe distract a little bit, enough for Woxic to at least stay by the ramp position. So tactically, everything is still open to FaZe. Oh, but the timing though. Sometimes timing will beat tactics. It's major. Taking down Rops here, 4 versus 3, 30 seconds left, and they're planting the bomb. Going to be a very hard, if not impossible, retake here for Eternal Fire. My God, the positioning for mulți dau like pentru că au alte chestii la favorite și după nu le mai găsesc, gen. Bă, frate, ai YouTube Music pentru muzică. Și ai Watch Later dacă vrei să îți salvezi videoclipuri, să te uiți mai încolo la ele, nu? Și like-ul pentru clipurile pe care le apreciezi, nu știu, așa văd eu, adică eu dau like la ce apreciezi și ce clipuri îmi plac. Dacă vreau să urmăresc clipuri mai târziu, le dau Watch Later. Și pentru muzică, până că folosesc full Spotify, dar gen îți faci playlist pe YouTube Music, nu? La 2-2 se joacă mâine Best of 3, da. Mâine e ultima zi din grupa A. Eu sper să bată NaVi astăzi, să nu joace mâine. Și mâine ne uităm pe spate la ce echipe au rămas. Cine mai e mâine? Au rămas Amcal. Amcal, Fnatic. Și na, o să mai fie o echipă de aici, o echipă de la 3 de Max cu 9 Pandas care câștigă. Na, și una de la NaVi cu Bad Boom și încă una de la meci care se joacă, deci na, o să mai fie niște First Molotov very successful. Does Rain preemptively strike towards Calix?
He does not. The 5-7 too strong, and they're walking into the Lion's Den, but another missed shot from Te pop, Steriane, mersi frumos de 10 Coco, să rămână mult, o zi frumoasă, îți doresc și ție în continuare, Tavo, mersi frumos. A fost top cu CSGO. Why would you try and go up against that? There's no reason to. Magic going to be found as well. It's a really good pullback here from FaZe. This is the problem, I think, when facing off against Kerrigan on this map, is his understanding of tactically of where to put his troop. It's just so high, like it's almost unparalleled. There's for a map nothing like Nuke. you can't even consider going for this round now. Yeah. Once walk 6, sure, that's the standard protocol. Go down towards lower, but like now you know they're on a weak buy. The Orbs segregates down towards lower bomb site. He won't be able to retake. He can't come at the vents. He has to go secret. So you got to get up, take that opportunity. Da, NaVi, dacă câștigă, se califică direct la meci, da. Call it perfectly, as you'd expect from Kerrigan. Straight up the heaven, no time wasted. Tentatively back through the lobby as well, making sure they take down any flanking CTs. Speaking of flanks, Zantares ready for that challenge, but Rob somehow comes out on top. He wants to make sure that they get nothing here, but it is kind of nuts. He's going to be taken down by Calix. He just wanted to escape the bomb blast. Sticăre cu NaVi, Mesun, dacă bat best of 3 ăsta de după harta asta, să vedem, eu zic că ar putea să-i bată FaZe, e harta lui FaZe asta, ar putea să-i bată FaZe 2-0, dacă bat FaZe 2-0, imediat după încep NaVi, și dacă bat NaVi, o sticăre, da. Prea că am pierdut puncte la Fantasy din cauza că l-am pe Snappy și a pierdut cu ambalaj. Na, asta este, ești nebun. Unexpected, to be honest, dar e din nou exemplul ăla de presiune, știi? Adică știi că e echipa mai slabă din punct de vedere am cal față de Falcons, doar pentru că Falcons au foarte mare presiune și atunci nu joacă cum ar trebui să joace. Ce vrei, când ai un salariu mare și ai presiune, asta este, n-ai ce să faci. Not letting Eternal Fire get away with too much after the pistol round here. They're really starting to pick it up now. 2-3, looking to make it a tied scoreline as soon as possible here. Well, Kerrigan just jiggling his way in, but there's the headshot. That's great. Calix focused on that position. Frozen coming back down, but they're going to be able to get another one. It's Woxic giving away his life. They wanted to stick around. I feel like maybe they could have fought back. It's Ricardia with a shot at the USP. But the A bomb site's pretty much lost at this point in time. So as soon as the bomb's planted here, even if they pick up another AK, Eternal Fire dacă pierzi un tag nou, 2-1. Ce le faci Frozen, mă frate? It is new. There's no doubt in his mind that Calix would be there. Probing through the Da, Nexus versus Big, un alt exemplu corect, da. Back on their feet, to say the least here. Santaras will try and scavenge another AK-47. What a weapon that is in his hands. Falling back now. They can Au șanse NaVi să califice în Legends dacă bat astăzi, dacă au bătut coi care s-au calificat. Dacă se califice și vedem 3-2. Bă, din punctul meu de vedere, NaVi ar trebui, depinde și de echipele din cealaltă grupă, depinde de mai multe chestii. Adică cred că NaVi o să afle după grupa B dacă sunt legende sau nu. Sau poate chiar dacă bat azi, nu mai contează ce se întâmplă acolo. Dar depinde, să vedem, nu știu exact ce zic. Îi place mult lui Sinti să pună aia cu valeție, incredibil. They just fell short a little bit, unfortunately. Well, the game is tied up, though. Frozen having himself a bit of a blinding start to Nuke. He's 7-3 at the moment. It's quite a good job, and really building the bank as well. He's almost got $7,000 in his pocket. See what they can come up with the buy. It's a double AUG, Henry. Double AUG, double AK. It's another weapon that's very in vogue right now. We're going to see. Auzi chat, you lose 5% average FPS if you use the new telemetry HUD in CS2. One for Woxic, couldn't quite afford the AWP. FaZe already have a pretty compelling half already. 3 rounds would do, but still plenty of open runway to get a load more. Silo for Frozen. What's the FPS lost when you use Steam FPS counter instead of this? Auzi, e mai bine să folosești ăla de la Steam. Și că cu ăsta de la Valve, cu ăsta de la joc, pierzi niște FPS-uri. Second guessing themselves. Same all the smokes deployed. Molotov down towards Secret. Da, chestia aia de vezi FPS-ul și MSU, da. Mie mi se pare prea mult scris dacă le folosești pe toate, știi? Dar cred că o să facă ceva astfel încât să nu mai pierzi FPS-uri, că 5% mi se pare enorm, ești de mult pentru un scris.
They'll take a slight lead here, 4-3. Știi că dacă ești locul 1 la Elo, ce? Știi că dacă ești locul 1 la Elo pe 31 primești $25.000, pe bune? Păi și Dong ce a primit că a fost locul 1 la Elo? A? Dong ce a primit chat dacă a fost numărul 1 la Elo? La ce oră joacă NaVi după meciul ăsta? Dacă bat Face... Dacă bat Face, nu știu, NaVi joacă jumătate de oră. Ceva de genul. And you're right, stealing the AWP in the hands of Woxic there, that could make a big difference. We'll see. Round number 8 coming up right away. No real delays here. Aia de la sezonul 9, ok. Primim felicitări. Even if you're crouching, you're dead. It's fortunate they got that kill Ah, sunt 50.000 price pool la Elo pe... Ok, mamă, să vedeți ce să fie show. Nice work from Woxic again. Ar trebui să poată să ia Donk destul de lejer, to be honest. To be honest, acum we shall see. He's still favored in a 4-on-4. The way down towards Nuke, Nuke lower, I should say. You can see Calix there with the grenade in hand. Looking to mersi frumos Six Diablos Romina, Dacian Cătălin, mersi de follow. Ok, deci AC dau 100.000 pentru Nord America și pentru... Nu, pentru 50.000 pentru Europa. Și gen ce termină pe primul loc ia 25.000, ok. Și top 3 cu ceva multe lui intră direct în FPL? Ok. Deci dacă top 3 sunt deja în FPL, cum a fost cazul acum Donk? Yeah, he's... Oh, Madja, maybe, yeah, he's gonna get it in time. It looked like Rob was swinging that way, but now the pressure is back on again. Wakardia gets a quick kill, taking down Frozen. It's all on Brokey. They've got grenades, they've got Molotovs. They can get rid of him here. Okay. Smoke up on top of the bomb. They need to go for that defuse right away. Oh, but he's got the line up, Brokey. It couldn't do it better. Now he's back at it again. Ce le faci, Brokey, bă? Cred că bagă necu aici. 50.000 pentru EU, 40.000 pentru NA, mi se pare cam mult 40.000 pentru NA, to be honest. Morți ea pe NA să moară Janaf. Morți. 10.000 pentru SA. Trebuia 15.000 pentru SA, 25.000 pentru NA și 60.000 pentru EU. You can see it was pretty much perfectly played. Like that should have been around, really. Like the Molotovs down towards the doors. You wouldn't expect Brokey to hit. Unde e Vorucadian? La Liquid și se joacă la rămurul din America. Iar rămurul din America e după ăsta din Europa. Și se ține în Mexic, parcă. There will be some concessions. So we've got an MP9, a 5.7 and 3 rifles. Doesn't sound like enough, but see if they can make it work. Might have to deploy something like a lobby crunch, Anders. An outside push, get up close and personal. It's a scout for Woxic. Yeah, this is such a pivotal round in the first half. If they lose this one, FaZe are running away with this opening half. Going to be no more money for the Turkish side to play with. It all comes down to this. I feel like if they want to cause a bit of a shock here and actually win the map on Nuke, winning this one would be such a gift. Rain testing the smoke out in the yard. He's the only one here. Yeah, a little bit closer to it now so he doesn't get picked. He finds the opening frag and that scout's not going to be nearly enough. Dacă iau FaZe runda asta, zic că e win aici. 5-4 cu eco, ăștia 6-4, greu de crezut. Making his job very difficult. Still minutes on the clock here. Rob's huge advantage. If he goes out towards upper, there's almost no way Woxic will take him with a scout. He might get the tag, but certainly not the frag. Calix needs intel, to say the very least. And he's got more than that. Well played. It's not bad, but Brokey did get the kill in return. I think Magic was coming in on the other side there. Acum contează super mult 3 versus 3. ce fac ce... Rops lurking and waiting. One of the most patient players we have in the game. Has an insane ability to just hit at the right time. And against the scout certainly would be. I wonder if it's close enough by that he could hear the scope, because that's something you've got to be a little bit careful for as well. 25 seconds left. Speaking of which, we're running out right now for FaZe. They're going up the heaven. Oh, and the scout down below getting shot in the back. It's on Santeris, and he can't get the job done. Ce bine au jucat FaZe to the last possible second there. It could have been better for FaZe. There's so many moving parts. That final commitment there. They show presence down towards lower, knowing that the player was down there.
Calix, I think he was, and then throwing a flash at that point. 2 players up towards heaven, knowing there's presence in towards that upper side, with Rops waiting the backside. As soon as they flash in towards the heaven area, Rops is swinging out. It's a guaranteed frag on Woxic, who's lying in wait, completely surrounded. They had încă l-am încărcat. De la început, după ce am terminat prima hartă de la Movistar, cam le-am arătat, am făcut unboxing pe live. Overprice, îți dai seama, am dat 3-4 milioane pe ele, având că am plătit și transportul și am luat doar astea. Adică sunt bune dacă te joci vreun meci de să-și iei mâinile reci, să le ai, să-ți încălzească mâinile, știi? Că n-ați de seama. Cât ai mâinile mai calde, cu atât tragi mai bine, dar mi se pare, nu știu. Adică sunt mișto, dar o să te lipsești de ele. Azi vine comentatorul că Rops e printre cei mai rădători, pe n-ai văzut, l-a anunțat pe ăla cu scout-ul pe site, au venit direct în Heaven. Sunt și pe Ali, sunt și pe Amazon multe soluții mai ieftine, adică, na. Sau soluția am opus, aerotermo! Eu nu-ți big timer, să te follow, băi, bine ați venit. Ai gândit ce upgrade au făcut pe la PC-uri? Da, de la 5950X la 5800X 3D. Au pus pe Twitter la ei. Au schimbat procesoarele cu unele mai bune. Și mă rog, au și făcut Valve update, se miște jocul mai bine, deci overall. Is that enough to open it up? It's a great start, but deci overall 100% se mișcă mai bine. Dar nu înțeleg ce au putut să strice într-un update, dar au putut să repare așa la următorul, adică in his approach. There were 3 players at the CT side down there, and they're making a lot of noise. Carrigan licking his lips. A chance to get a few frags. He's making a bit of a meal of it, Anders. At least they get the trade. That should be enough to win the round here, you would think. Now you've got informational. God, Rain, you need to stay alive here. Well handled. Down to 5 points of health against a P2000. It's not a clean round, but it should be fine, he says, with bated breath. As Zantaras is still alive and well. Looking ready. Target acquired. There is magic coming in from the other side. The fact that they don't have a kit's making it very tricky. Oh, and a headshot from Frozen. Mi se pare ciudat că nu au un sistem de a se încărca una de la cealaltă și trebuie să le încarci separat. Ce sistem se încarce una de la cealaltă? Că sunt două chestii diferite care au două baterii. Bateriile alea sunt baterii care se găsesc și în telefoane, practic. Mă rog, sub o altă formă. Santaris trying to make it out, but bro, you'll find that's actually a really important kill. La căști ai două cupe, așa să zicem, da, dar ele sunt conectate între ele, adică se folosesc puterea de la o singură baterie. Acolo sunt două baterii diferite. N-ai cum să le încarci una de la cealaltă. Îți dau două cabluri de încărcare și le încarci, aia e. Iar pe Fili, bine ai revenit! Welcome back! Da, și poți să le folosești și ca baterie externă, nu știu cât au, 10.000 parcă de miliamperi, nu? Adică dacă încarci pe rând de la fiecare și-s full încărcat, încarci o baterie de telefon. Că 10.000 de miliamperi încărcând o baterie, nu o să-ți dea randament 100%, adică pe mai mult de 7.000 nu cred că dai. Nu puteau spune un wireless charge pad. Se încarcă greu, bro. Gândește că eu l-am pus la încărcat acum 3 ore și încă nu s-a încărcat full asta. Dacă puneai charge pad de la care oricum ar fi costat foarte mult pe lângă un cablu, se încărcau în 10 ore, ce ai? Da, care s-au lipite cu un magnet. Magnetul ăla putea să aibă rolul de a transmite curentul? Oh, vă duceți în niște zone de-astea. Există și o chestie care se numește cost și în al doilea rând n-ar putea să transfere la fel de repede. Și nu știu dacă s-ar putea să transfere magnetul la curentul. What's going on? He's dead. There we go. Deci că dată ai fost aici pe live când am zis că sunt overpriced? Ai fost aici când pe live sau îmi zici că sunt țeapă după ce am dat banii pe un produs despre care am spus că e scump, dar l-am luat că îmi place cum arată, adică atât tot. Ce arată calificarea până acum NIP și Falcons din astea mai notabile. 30 de luni de viață prin ploaie, soare, succese și insuccese, regele. Se prețau mult 3 milioane. Bă, oricum, ce filme ai inițiat acum, nicio șansă, cum adică să
Doamne, doamne. Cum o să se încarce curentul din una și se ducă curentul printr-un magnet în alta? Wow. Și ce faci? Dacă pui degetul acolo între ele, te curentezi sau ce? They can salvage the half somewhat if they can find 7 to 5. You do have the resources available. Normal că nu sunt făcute de slă, bă. Credeți că sunt, nu știu cum funcționează lucrurile. O grămadă de firme și în România de periferice branduite din China. Calmați-vă, nu e chiar așa. În general, firmele ieftine de periferice, așa sunt făcute în China, branduite și vândute. Perifericele mai așa au aplicații în principiu, alea care au aplicații. Toying with them, getting robs down the vents. There's outside splits. They can't even get down. They can't even be part of this one. It's the final round, and they've got to go for it. But where do you even begin? Și m-am uitat la OBS acolo și apărea că nu mai primește net. Și ce a revenit? How much Carrigan is outplaying them on a tactical level at the moment. It's really wild. Good little shot there as well. Dacă nu dă n-aș fi să plătesc netul, pe bun. Ce meci urmează? Pare că urmează NaVi după chat. Cred că o să înceapă NaVi, că mi-e greu să cred că întorc Eternal Fire. E greu să cred. Bine, iau. Nu, greu. From booking themselves a place at the main event. Frustration. Bă, ideea în felul următor. Anticitul de la Faceit, cum funcționează, adică din ce știu eu, e un anticip ca toate celelalte, adică funcționează pe principiu, se descoperă un cod, se trece acolo să fie detectat, e simplu. Dacă sunt coduri pe care sunt foarte private și pe care lumea n-are, la care un om n-are cum să ajungă foarte ușor sau să ajungă cumva, pe alea n-ai cum să le detectezi, nici le detectează nimeni, nici nu știi că există. Înțelegi? Pe alea n-are cum să le detecteze. Totul funcționează pe bază de, ok, există un cod, îl cumpărăm și îl băgăm în anticip să-l detecteze. Atât. N-ai cum să detectezi ceva ce nu știi că există, poate. Că nu sunt coduri de-astea super accesibile, super populare, super astea pe care să le detecteze. Astea le mănâncă direct, ce ai. Păi nu e scary, așa funcționează viața, ce ai, n-ai ce să faci. This is live, n-ai ce să faci. Clar o să se poată face ceva în viitor, dar trebuie să mai evolueze tehnologia. Îmi aminte că așa era și cu Windows-urile înainte și au găsit o soluție să nu mai existe. Deci, la un moment dat o să existe o soluție să se poată face chestia asta. Nu știu cum, nu, la Dunk nu se poate să fie cădat. La evenimente nu au acces la internet, au periferice verificate, n-au voie cu echipamente electronice din exterior, deci șansa ca Dunk să aibă ceva este mică. Especially if you've got a 100 HP, Calix especially can get a helmet for free in the next round if you can maintain that HP, but păi tocmai că ei asta fac, ei iau codurile alea care costă câțiva $10, dar sunt niște coduri foarte private pe care n-ai cum să le găsești niciodată. Trebuie să intri pe bază de recomandare, pe bază de încredere, pe bază de reputație, pe bază de... Am mai avut discuția asta legat de chestia asta și n-ai ce să faci. Ei, nu există anticip perfect. Iar la Riot au acces pentru că e foarte intruziv anticipul. Din câte am înțeles și Valve nu vor să facă chestia asta, vor să facă altfel, nu știu de ce. Cumva gen vanguardul ăla îți citește orice din calculator și nu știu dacă e chiar ok. He's got an MP9. Oh, you didn't get to see that. That was sick. Walk sick. Well done. I don't know. Oh yeah, one step. Single step in the right direction. He's got a helmet as well. Yeah, Brokey's got a scout. That's not something to be overlooked either. Seen him hit some pretty nasty shots with that weapon. So you call the brute force approach there. No stealth from Zantares. Just wants to get down there safely. Good nade. Doesn't do too much damage to Rain, but some. From 14 here. Cum ar fi o poză la de la Coi să aibă cod în aerotermă? Rege. Ți de pe Rai Sports a fost sau nu niște acuzații. O să vedem la... Nu sunt în cealaltă grupă la rămără, vedem ce joacă pe ăla la rămără. Dacă o să fie boți...
Săracu se joace bine. Wow. So much damage. That's the bomb lost on the wrong side of the smoke. Disastrous. E un pachetat. Turkish team. They must recover this one. Bă, am fost și eu în barca în care am zis că Valve nu fac nimic pentru că se bucură de faptul că își cumpără codații conturi noi sau ceva, dar din punctul meu de vedere, hai să o luăm altfel. Înainte erau average jucătorii 1 milion pe zi, da? Sau au fost perioade în care average, voi credeți că se cumpără 100.000, 200.000, 300.000 de conturi pe zi? Adică acum sunt 700.000 average, atunci era 1 milion average, da? Deci s-au pierdut undeva la 200.000, 30% din jucătorii care erau atunci când s-a anunțat jocul. Dacă n-a fost hype-ul la mare sau așa. Voi credeți că n-ar fi mai profitabil pentru ei să facă un anticip astfel încât să fie 100-200.000 de jucători? Că ăia 100-200.000 de jucători ar aduce mult mai mulți bani decât ar aduce... Bă, vreau să vă zic că nu este o problemă de la net. Este o eroare ceva de la rețea, to be honest. Pentru că, ascultați-mă, nu e de la net, deci, adică pică netul, dar mie merge pe calculatorul ăsta pe care mă uit netul, mie merge același calculator, live-ul meu, eu mă uit la live-ul meu, practic, doar OBS-ul nu primește net. Deci, iar Alexandra țipă, deci asta înseamnă că se joacă ori Counter, ori Lethal Company. Deci nu descarcă chestii. Și oricum dacă descarcă la 1 giga nu contează, la 1 tera nu contează. 1 giga, pardon. Nu contează. Nu știu care e faza. Nu știu care e faza. N-am mai putut până acum. Dacă se mai întâmplă să sun să văd de la ce e. Really hard game this one, the second map for Santaris. He's 4-11 at the moment. Right. It's been a lot more tricky for him to get himself. Da, mă, din nou, concluzia nu e că Valve se bucură la codați care își cumpără conturi noi, ci s-ar bucura și 100% ar fi mult mai profitabil să aibă 100-200.000 de jucători în plus care să se joace și care să bage, care inevitabil ar băga bani în joc. Deci, calmați-vă că nu e asta teoria, că Valve, că dacă erau mulțumiți nu făceau nimic, dar lucrează la chestia asta. O să vedem ce o să facă în timp, da. Mamă, e cu 11-5. Hai, chat, că în 15 minute începe NaVi. And puts FaZe very, very close to winning this series. It's eco territory next. Yeah, it might be a done deal now. I hate to say it, Anders. I don't like to be the bearer of bad news, but yeah, Santaris and co. Not out of the tournament if they give this series up. It will be into the 2-2 bracket. Nu zic că există scuze sau ceva. N-am zis chestia asta. Adică ea pe față, da, ea că acolo e clar o problemă mare din punctul meu de vedere și o problemă pe care ar putea să o rezolve destul de ușor, dar nu știu care e abordarea lor, că nu prea vorbesc despre chestiile astea. And they're on the second right now. And 9Pounders look to bounce back on Overpass, looking for a third there. So that's on our B stream, or secondary stream, I think it's called. And we get back into the action here. I am talking over the trend a little bit because, as I mentioned, it's eco territory. Not really much to report. Glocks and a couple of Deagles, 11-5, almost a certainty here. I will say this, though. Da, mă, singur, din punctul meu de vedere, singura opțiune long term, că spune bine și băiatul ăla care zice că la cât de des se fac update la coduri în momentul de față e greu să ai un anticip potent. Din punctul meu de vedere, soluția este să se facă cumva cum s-a făcut la FaZe, dacă s-ar face chestia asta în game, adică să ai verificare cu buletinul și să fie jucătorii verificați, pentru că atunci în momentul în care ai o identitate, să zicem că păcălești cumva și ajungi cu identitatea, te joci cu ceva, dar la un moment dat te găsește cineva manual, știi? Adică te dai de gol manual și ai o încredere mult mai mare și o rată foarte mică de jucători care și-ar verifica cu identitatea, s-ar verifica cu identitatea lor pe Facebook ca să după să fie banați. Dar, aici interviu, de exemplu, e pe Facebook chestia asta, jucătorii sunt foarte sceptici să se verifice cu buletinul, că au impresia că face face to provident pe buletinul lor și de asta, adică... Any more time with the RMR than you have to. Get it done right now. They're 2 Bă, rounds away, Henry. care treaba că sunt mulți copii pe care se joacă, dar știu că e 14 plus, adică, sau nu mai e 14 plus, din ce știu e, sau 16 plus, deci vorbim de niște chestii.
And almost a double kill for Robs as he swings out valiantly in towards the lobby. Good for 1.5. Adevărat, deci nu zici tu mă ce am zis, am zis de Riot fac Valorant-ul. E un anticipul e foarte intruziv și Valve nu vor să facă chestia asta. Eu aș vrea să se facă chestia asta din punct de vedere, doar să nu mai fie codați. Dar nu știu de ce nu fac chestia asta, n-am ce idee. Victory all on its own, isn't it? Oh, and they're looking the wrong way. Imagine just caught off guard, not expecting Rain to be that forward. And a Molotov to go down means they can't hunt him as much as they would have wanted. They're putting up the smokes as well. Oh, this is being telegraphed so badly at the moment. Carrion's also calling it in, so there's no one in the ramp. Rain keeps it going. A triple for the Norwegian. Începe NaVi, chat. On his own. There's no way back into this. La cât trebuia să înceapă NaVi inițial? Chat. La 7, nu? Who's had some pretty good shots with the rifle. There's one no different now. Vedeți, iar începe mai devreme. Rain has already put in a hell of a shift in round number 17 here. Match point, major point, I would say, is established. I don't see a world where Woxic can win this one. He would have to get lower. Get past Frozen first. Păi nu e la 7, să înceapă mai devreme, să vedeți, nu știu. Estimez dacă se termină 13-5. Solo and yeah. Woxic can attempt to plant, but that's about it. Yeah, even that. Can't even do it now, yeah. I don't know. It's not on Woxic. I don't know what he would have done Ăștia care vă luați de e-mail, de ce nu săriți în sus, că Xantares are 5 cu 14. Nu e român, nu? Nu s-a calificat la acest concurs, ba da, deci la cealaltă grupă. Stai să termin asta și vă arăt și ce se întâmplă cu cealaltă grupă și ce trebuie, bine? Unde zicea băiatul ăla care intre să... Dar n-a zis că e sub media, zis care intre să zboare de la Facebook pe părerea lui. Și a jucat bine și fă vorba și aici. Iar între băieți te înjură că începe mai devreme? Pana mea, ce să facem? Asta este, le-am să mai dau o geană pe live din când în când. Mie îmi place running CGL-ul, că decât să stăm acum o oră degeaba, mă rog, nu stăteam, ne jucam un meci la clan, dacă ai idee, e mai bine așa. You know, I guarantee there's an extra bit of motivation for at least one player on FaZe to qualify, and that's Carrigan in front of the home crowd. First major ever in Denmark. Yep, okay, that's a really good point. Never been done before, but... You'd assume it had been, right? Like, it's kind of a nuts thought. It's crazy. Like, Denmark's never had a major. Well, here we are now, a little bit of a spray, a lot of damage. Mamă, ce le faci, ploaie, băi, o vrei de player. Oricum zbor de la FaZe, la cei mai împuști vrei, când ai zbatul ăla la mine pe chat că trebuie să te arunce băieții, la cei mai mai tragi tu acum 20 minute. Eu știu cum ești înlocuit, e gata. Ladies and gentlemen, your next team through to the PGL Copenhagen Major are going to be FaZe Clan. One more frag will do it. Opening stage, echivalentul la Challenger, da, și Legend stage cu Champions stage acum, au schimbat, e și. Doamne, cum face Ace? Cruise control in the second map, Anders. The first one was a barn burner, but got absolutely destroyed. Și băi, FaZe Clan. Ca bine, mă, FaZe. Așa ca bine. Un pic shake aici pe overpass, dar aici nu le-am dat nicio șansă pe nuke. Și pe Anubis cred că e cocoșeau, sincer să fiu. Cred că e cocoșeau. De fapt, nevermind, dacă se juca Anubis pe Anubis, i-au bătut Eternal Fire data trecută. Oh, very interesting personalities. Aici e 10-6 pentru 9 Panda, se întorc ăștia 3 de max. Hai să vedem meciurile de la Nexus Chat. Deci mai avem astăzi o zi de, în care ne uităm la meciul, ne uităm la NaVi cu Bad Boom acum. O să se pună meciul la, nu se pune la 7, se pune la, cred că 6:20 cel târziu. De PUBG, mergi frumos de Worldwide-ul ăsta puternic. Mai avem mâine niște meciuri care vor fi în funcție de rezultate de azi. Mâine avem tot 3 best of 3-uri. După care, duminică zi de pauză, sper să pot să pun un clip, Doamne ajută, sper să pot să pun un clip duminică. După care, luni încep următoarele meciuri, deci începe, mamă, iar bă, Vitality cu Gamer Legion, bă, să moară Jean. De fapt, stai mă că știam, sunt purozor, deci la ora 1 ne uităm la Vitality cu Gamer Legion, aici la ora 2 Spirit cu ENS, fără discuții, doar să ne uităm la Monte cu Ecstatic. La ora 3 Apex cu OG, mă uitam, nu vedeam pe OG. La ora 3 ne uităm la Apex cu OG și după care Astralis cu Nexus, se știe, obținem principal la ora 4. După care Nexus joacă la ora... Mamă, dar avem fiți atenți cum sunt, că nu joacă niciun român la aceeași oră, ești nebun, ce bine. Ce bine, ești nebun, sunt puse bine rău de tot, nu joacă niciun român la aceeași oră, chat. Nice.
Adică începem cu Volt, după care avem Spirit Queen să-l vedem pe Donk, după care l-avem pe Regali la 3 și după care Nexus la 4 și după care începe următoarea serie. Și din 3 români ori pica unii fix atunci. Marfă, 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 marfă. Marfă. În 15 minute începe NaVi? Ok, nice. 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 Da, mă, chat, v-am zis că încep prepișor. Ce culori frumoase e... Adică îți place ție combinația asta de culori? Am avut-o și în cap. Avem și noi mâine la Nexus 20.000 pe live. Bă, frate, ți-am zis cu 2 minute. Iar bă plâng dacă mai scrieți astea. Bă, cu 2 minute, bă, v-am arătat. Acum 2 minute, uite. Acum 2 minute am pus stream-ul. 19 februarie. Cum mâine, mă, frate, mă? Cum mâine? Bă, cu 2 minute am arătat, mă. Cum mâine, mă? Cum mâine? Dar mai puțin, oricum. Nici păi mâine nu e. Păi mâine e duminică, meciul e luni. Ieri ne uităm și la Nexus. Așa, da, nu? Ia zi niște stațiuri aici. Fix Rain, primul care trebuie să plece de la Face. Ce le faceți, băi, frate, voi, că le stricați astea. Un one major MVP Rain. Da, e grea grupa la Nexus, e grea, o să fie grea. Sper. Eu îmi doresc ca pana mea, bă, gândiți-vă că s-au calificat coi deja, da? Adică s-a calificat Adames, full carry. Sper din tot sufletul să mai avem, să avem astăzi și IME, să fie ambii români calificați din grupa asta și din grupa aia, pana mea, zic că Gamer Legion ar trebui să se califice, totuși au experiență super multă. Sper din tot sufletul și OG să prindă un concurs bun. Că nu pare așa că au o formă foarte, foarte bună și de ce nu să facă și Nexus o minune, ar fi criminal, dar doamne, să avem cât mai mulți români la Major, nu? Doamne ajută. Chat, nu uitați de giveaway-ul ăsta din link din descriere, mai aveți 4 ore 00 să vă înscrieți la această minunată pereche de mănuși Driver Gloves Convoy. Și dacă doriți să susțineți canalul și o puteți face cu un like, cu un share pe story sau folosind codurile astea din reducere, codurile astea din descriere de reducere, care mă ajută și pe mine și vă ajută bineînțeles și pe voi. Și, mă rog, nu uitați de fantasy-ul ăsta unde am dat drumul la o ligă la grupa B, unde regula este să aveți minim 2 jucători români, să intrați cu numele de pe hârtă. Vă, practic, vă faceți o echipa voastră și le puneți boostere și chestii de astea la fiecare meci. Și în funcție de cine să câștige, suntem 870 de jucători, cred că români suntem toți. Și în funcție de cine, că linkul e privat, n-ai cum să-l găsești decât în descriere la mine. Și primul loc o să câștigăm de $50. Nu e o chestie așa, am zis să ne facem liga noastră de fantasy. Și dacă se înscrie multă lume, poate facem și premii mai mari. Au pregătit Nexus antistral la Astrale 100%. Sper. Da. Și nu uitați, tombola de luna februarie mai aveți 12 zile în care vă puteți juca minim un match în clan, minim un match, ca să intrați în tombolă pentru monitorile Lenovo Legion de 240 de Hz. Da, minim un match. NaVi joacă în 15 MT, i-au pus la și 20 și voi. V-am zis cam ca la și 20 așa, era forțat un pic, era forțat și 15 la ăla. Dar e bine oricum, e bine. E bine. Credeți comeback din CS2? Bă, e marfă asta, dar e lung clipul ăsta, are gen minim 15 MT. There's a well-known motivation. 25 de MT, nice. Asta e, dacă e să ne uităm o dată la... Uite, câteva minute așa din fiecare, am putea să ne uităm, să-l ținem de react. Vă place playlist-ul meu, manele forță? LOL. Acum 19 ore, oare după update sau înainte de update?
Yeah, that's a surprise in a way. A, da, să pun booster la EME, bă. A, pe astea nu mai pot să le folosesc, nu? Pana mea, am pus squad. Sau hai mă, da, pun feeling 20 că nu mai am timp după că se termină. Pun ăsta, hai. By itself. Amcal. That's probably the biggest up round. Yeah, that's a surprise in a way by itself. Amcal. That's probably the biggest upset we've had today. Yeah, I would say so. 22-20 that one ended. Da, cam eu să de alea. Nu e rău, nu e rău. Nu in-game reporting system în care se aducă update with only one possible choice. Ce e asta, mă? O să dai doar un report. Înainte puteai bifa 3. Ok. Vedeți, v-am zis, chiar nu mă joc. Chiar nu mă joc in-game. N-am mai dat un report ăsta de mult. Și când dau, bifam tot. Ce e ea? Messi overhaul to scoped guns into nice counter-strike update. All zoomable scoped weapons now have a different scope view with the added fisheye blur on the edges. LOL. Nu au schimbat movementul armei, au schimbat bobul. Au schimbat bobul, adică ți se mișcă arma în mână, dar te miști la fel pe hartă. Uite, e fisheye de ăsta pe mijloc. Uite. Aici așa. Interesant. Interesant. Is this bench when you retake on Mirage? Yeah. See over the default as whenever you're retaking A and you're towards the jungle side, please use this bench as you'll be able to see over the default as we see config be able to spot the T cross to fire, which then he wallbangs and clutches the round. Standard. Standard. E bun și unghiul ăsta, adică îl vezi pe ăla înainte. E bun unghiul, pentru că tu stai aproape de cutie și tu nu poți să vezi peste cutie, știi? Decât în anumite situații. Trebuie să te dai cumva mai în spate să vezi. Că na, tu vezi de la nivelul ochilor și practic deasupra nu ai cum să vezi de aici. Da, e cam în knowledge mare partea asta, dar merge folosită. O părere la HOTSTEPPER Jax că tu ține de huduri? Da, nu știu, nu prea se simte CS. E cam, poate, nu știu, făcute astea mai mici și mai transparente cumva sau, nu știu, o nuanță de asta. E rău, nu zic că e rău, dar... Mă, uite-l pe omul meu, ești de bun, mi-a pus codul, mi-a pus footshop aici să moară frații mei, omul meu s-a băgat la creație full. Da, nu, e prea, albul ăsta ar trebui așa, în rest n-arată rău pe aici, nu să mint, arată destul de chill, dar
Mi se pare marfă ideea asta de sus de aici, nu știu unde l-ai. Dar de fapt mai făcut de tine asta, nu pare furat. E groaznic. Nu e groaznic, nu e groaznic. Nu e, ar merge astea poate un pic mai mici, poate mai așa, dar nu e cel mai rău lucru din lume. Asta îmi place de aici, asta mi se pare interesant. Yeah. That's replying on WhatsApp like, pe bune, ești nebun, pe bune. Aoleu. Cred că am dat like la asta deja, ha? Da, mi-a apărut prominent Coveaga, the roast of Coveaga merge simbolic for regalia as it resembles his own journey. Surely not a coincidence. Doamne, știi să califici și OG, ar fi tare. Ar fi tare rău de tot, dar să vedem. Yeah. Boros in the round 3v1 over picks 4v2. Boros in round 3-2 over picks 4v3. Big mistakes in crucial rounds. Got to be more calm. You know nothing about this whole W life. Me try not to hate. Doesn't fit with this team. He's always doing mistake and just not helping. I'm surprised if he stays after the major. Beyond that one, a 3-1 looks like more of a miscom between him and some pies, but on 3-2 I don't know what he's doing. Really, maybe he thought they were running away. Da, bă, nu știu ce să zic, că nu pot să iei, că Bubschi ăsta știe Counter, că a fost jucător profesionist, e analist, nu e rău, dar n-am văzut situațiile, adică nu poți să, n-ai de unde să știi, dar pare, așa pare din ce se vorbește, acum n-ai de unde să știi ce e inside of the team. Nu se poate. Bună. Bun. Mulțumim că ne-ai scos pătratul alb după jumătate de oră. Mă, ce pătrat alb? Asta am văzut-o deja. The FPS shown with the new in-game counter is currently wrong and will be fixed. Yeah. As title say, my Steam overlay constantly showing 500 plus FPS while the in-game only shows 360 FPS. Does anyone have similar issues? Fletcher Dan de la Valve. Oh, fart. The Steam one is correct. The in-game one is taking the average of the worst frame each tick. The millisecond frame time readout shows the worst frame over the last second, which is how this bug got introduced. We'll fix this shortly. Deci o să vină un update în care o să rezolve ăla din joc. Interesant. Uite-l pe ăsta, pe Fletcher ăsta de la Valve, ce răspunde el pe... Valve always keep their word. Pe bune, vezi, de una, i-a zis lui Critic ăsta că o să adauge o scară și au pus o scară aici, dacă vă vine să credeți. Thanks, we'll add the ladder so it's easier. Chiar au pus scară aici, nebun, în update. Uite, doar că n-ai ce să faci cu ea. Incredibil, ești nebun. Ce troll, bă, ce troll. Vilga Headlines, ia. Vilga Headlines, New SL Impact Team. Vilga Crasi, Victoria, ce echipă e asta? Fearless Cheetahs.
Ok. Bă, puține competiții la fete, să mor. În februarie n-am văzut o competiție la fete până acum. Am văzut uitul lui Adames, l-am văzut. Marfa asta, da, am văzut ale Senti. JAXYYYTV, ce am mai zis un frate, mă? Stați-mă, rectific informația pe care am transmis-o. A fost mește 1-1, am calat 2-2, o să joace mâine mește calificare. Lo. A fost meci de 1-2, mă, și am calat cu 2-2. Și Falcon s-a fost eliminați cu 1-3. Hai să nu mă uităm la clipurile astea, vreți? Para mea. Am niște zile mai așa. Ens Voice Coms, ne-am uitat la Ens Voice Coms. Rigada salary though. Gen că a dat în ăștia în Falcon să. A dat în Falcon să ăștia că s-au dus pentru bani acolo și că... Na. The most winning major coach ever, Danish Sonic. Wanna be part of the first ever system major, the first ever major hosted in Denmark, Copenhagen, in his home city. It hurts. It hurts. Ia să vedem. Echipă ce-au găsit melisa cu echipiere, a? They are excited to announce the new two signings, Rachel CS2 și Sunside. Sunside, nu? Deci are și Ucraina și Bulgaria, să moară Jana. Și Franța. Oh, la fete chiar e full international, jur. New Bob animation reduces the scope motion. Yeah. Deci e mai bine cu bobul nou, cum ar veni? Nu pot să fiu atent la ambele! Că nu-ți mai dansează ținta așa, ok. Am crezut că e ceva la modul că ai accuracy mai repede când ești cu AWP-ul. Ok, fair. Programul pentru grupa B deja l-am văzut. Am spus meciurile la care să ne uităm. Se joacă exact ca la grupa A, același sistem, tot așa 3 victorii, 3 înfrângeri. În prima zi la fel best of 1-uri în continuu. Primul meci am zis Vitality Game Legion, joacă Volt aici la Game Legion. Al doilea meci uităm Spirit cu Ens, să vedem pe Donk, după care uităm la regalii la OG cu Apex. Iar la ora 4 vedem Astralis cu Nexus, deci grupa B o să fie fire rău de tot, abia aștept. Bă, hai să intrăm. Dar nu s-a dat niciun interviu, mă, la PGL. Ne mai uităm pe Discord la pauză, dar nu s-a dat niciun interviu la PGL. You're not asking predictions and whatnot, but NaVi should be the firm favorites in this matchup. Look at those odds, by the way. Yeah, NaVi huge favorites, also in terms of 1x. What do those numbers mean, Pep? They mean that you can win a lot. Au dat vreun interviu, ceva? And they win something like that, Lou. You want to describe that further? No, I think that's pretty accurate. I'll tell you what we should describe. Let's dive into NaVi. So you referenced their match against VP yesterday. Ăla am văzut cu tine, mi-am amintit și mă bucur să revăd live. Bine ai revenit, Vanes. Nexus joacă mâine, luni. Cotă bună pe BB. Greu se bate BB. Nu e imposibil, la greu. Asta am văzut, omul. Ați văzut-o pe asta chat? Da, a fost de 14 februarie asta. Admin, what a fucking... Well, heroic admin, what a fucking surprise that you're playing video games alone on Valentine's Day. Well, heroic admin... Bun heroic. Not gonna lie, bun heroic. Legat de faza cu DPI. So the new Superlight 2 just came out and it is 2000 Hz. E bun rău review-ul ăsta, Optimum, cred. Ia asta să văd. Da, ăsta e ăla de a făcut review și la 540. Mi se pare un review foarte bun. Uite asta. Cred că ăsta e review-ul, dacă nu mă înșel. La 540 ăla. Cred. Dacă nu mă înșel. There are some other small differences here and there, like... Bă, o să mă uit la el și să vedem ce zice și că e de analizat un pic, trebuie să mă gândesc și dacă o să fac asta pe live nu o să fie atent, plus că nu avem timp, dar o să mă uit la chestia asta și vedem care-i treaba.
Cum de sunt favoriți? Bă, nu sunt favoriți. Cota mai mare înseamnă că nu e favorit. Cota mai mare înseamnă că dacă pariezi o sumă de bani, câștigi o sumă mai mare. Deci înseamnă că riști mai mult. Că nu-ți dă nimeni bani gratuit, nu? Nu am mai urmărit CS de când cu finala lui Med. De ce nu mai joacă Simple? Că a luat o pauză. LOL, fiți atenți. Nu se poate, a tradus băiatul ăsta, fiți atenți chat. Vetou, ia. Overpass pick-ul lui Bad Boom, Anubis pick-ul lui NaVi, ok. Fiți atenți chat, straturile. Aici nu prea putem să vedem că era mâna lui, fiți atenți aici aia. Important to say when T, nu știu ce. One Dignitas Preacher, BG default, MYPROTEIN. Awake can wider Oscon from pad and can never pick. 2 rep stage bracket search with bore distraction. 2 cloud J no rush. Aici GL cred no rush. Go slow water 1 T smoke. Alexi has bomb. Throws at molly quad. Vedeți? Sunt exact chestia astea super specifice, dar hai cum că nu sunt. Aoleu! Nu știu că era în engleză, dar ca idee gen ce au ei de făcut aici. Tu half schnitzel with fake Vlada. Me can do fake Vita smokes. Au niște runde de-astea așa, pam. Ce licuri mă că... Dă, poza asta a fost luată de pe stream și el a făcut cineva cu un AI, a făcut un upscale, gen, na. Te pup, Andrei Gabriel Mânderan, te pup. Nu știu ce a dă seama, a luat și el ce a putut să ia din partea asta de aici, că pe aici n-ai ce să-ți dai seama aici, mă, că e full blurat. Hai că începe meciul chat, să plece storile cu NaVi. We know the mechanical skill he possesses, sort of like a Boros and Falcons. He will go missing for 5 games, but 6th game he's going to turn up. He's going to be the difference maker. Hopefully for him, he's going to have one of those today. I might have been mistaken before. I don't have a cue yet to throw into the game. So, oh no, I'm being told now get ready. So I think we're okay to push into official predictions. This one should be NaVi all the way, in all honesty, unless it's a massive choke. Given the map pool, I'm definitely going with NaVi now. I were before as well, but a 2-0 to NaVi seems likely. Yep. Okay, once again, it's not completely clear to me. Are we good to go? I want to double check. Okay, the game is live. Ladies, gentlemen, everybody at home, this is NaVi versus BetBoom. The winner will be going to Copenhagen. We've got 2 of the best casters in the business to run you all through it. Anderson Henry, over to you. Alai. Hey guys, how we doing? Another series, another chance for a team to qualify. Aici să plece story-urile cu NaVi acolo, băgați like-urile. Să plece story-urile, dați și voi un share la like pentru prietenii voștri. Și hai să facem 4000 de like-uri chat. Așa de început. Eram cu 5500, poate reușim să ne batem recordul. Știți că să ne batem recordul ar trebui ca din 1 din 10 persoane care dau like să dea 2 din 10 persoane și s-ar bate multe recorduri. Pull out some fireworks. They're certainly grouped up. Bă, da, e calitatea maximă că nu se vede așa bine. They got the P250. They got a double smoke of the Molotov. This means if they get into position la 3 nu mai joacă, nu. La 3 nu se califică. Dacă bat aici, se califică. They can double smoke. They can smoke the stairs, the bank. They can Molotov the truck. They can take over the entire bomb site. So they just need to get close enough to actually use those grenades. And this could be a really sick execute. Could be. Wonderful. Latest addition to the squad of NaVi. Incredibly powerful player. He'll be the sniper going forward. First contact towards long. A lot of pressure being applied here. Good execution and a great opening kill. Courtesy of Chiron. You'd expect no less for a player of his caliber. Bomb down Anders. First objective complete. Is there any chance of the retake? It looks very difficult for NaVi. Even more so now. Chiron gets a second. Yeah, running gun. Alexi just hiding in the corner, executing Nafany, but surely without the kit picked up, it's just, I don't think there's anything to be done here. This is just such a quick bomb plant coming in here for BetBoom. Now they're getting all the kills as well. JL in the corner, found out, discovered. Yeah, some good clicks, some great headshots. It's going to make him a little bit more money, but the round is not going to be won here. Sorted to take him down, BetBoom. Once they were in position on da, și mi se pare că se vedea mult mai bine la meciul ăla dar very well done. Once they had all that territory, and they were able to fully execute that. Wonderful had to find at least a kill. He goes down with nothing, enables the bomb plant. He was the anchor on the site itself. Chiron busting open the bomb site, and no problem to close things out as well. E 4K pe YouTube, da, e și delay foarte mare. That's for sure, but there was no danger of winning that round without the kid, especially. No force buy from NaVi, full eco, and it's all 5 players over towards B. Încă 70 de like-uri, mă, chat, să facem 4000. Let's go.
on JL. So if there was a crazy rush coming in, they can flash their way out. There is actually a Galil that's leading the charge, so Flashbang goes way behind him because he's not even turning for it. He still goes down, Nice. so not exactly ideal. I've got to say, if they pick up the Galil, it could be a bit awkward. That's the kind of play you want to send the MAC-10 in before, not the rifle. Yeah. This could get a little bit hairy. Now they've actually made... Oh, the ding comes through as well. NaVi, he can't get out of it. He's going to go down. It's just a question of how many he can take with him. One at least. Yeah, they're hunting him down. That's it. But the bomb is making its way to the other side. I don't think they're going to be able to stop it, so... A dat și Mihai, cred că un cap aici, nu? A, da, i-a dat în cap lui Zoarte. Dacă lua și Mihai unul cu el aici cu SP-ul și păcălea unul, fau, era tare rău. Este e greu, mergi mai greu cu ăsta decât VP? Nu, neapărat. E presiune și pe meciul ăsta, adică nu... Wonderful needs to be the one to get it. Possible, there it is, $600 farmed. And a chance to maybe win this. That's significant damage. You have to start defusing now. Oh, the wall bang! And they are defusing Anders. Where's the final player, Zorte? Does he have vision? Can he actually take him down here? Should be absolutely fine. Well played. Kept himself calm and composed, but it's a very expensive round there. Îi luau la USP-uri, bă. The players dropped. Horrific. Yeah. Got very dicey. That's a hollow victory. Mamă, îi luau la Because you know USP-uri you're up aproape. against a lot going Nu pot să forward. Your cred așa resources will be ceva. low. But they get the job done. That's the headline. NaVi. Da, de unde defkit? Au fost full USP-uri, ok, defkit. A doua rundă au fost full USP, au avut un singur flash. Here on their T side is their map pick. Deci nu s-a pus mai în spate. And it's going to be compromised. Chiron's just got a Glock right now. There it is, Galil picked up. Nu cred că putea să pună mai în spate, nici știu. Sau, nu cred, cred că îl vedea, mă. S-a pus cât de în spate, putea, n-avea defkit nimic. Nu cred că poți să pui mai în spate acolo. Yeah, hollow victory. Poate I mean, putea, it nu știu, really habar is. n-am. Dar îl You're vedea... gonna come out of that round thinking, my God, we almost lost it. Really nothing at all. Going with the Galil in first to the B bomb side. Dar contează armele, ce? That's the MAC-10 doing that kind of work. Just very uncomfortable. Has me feeling a bit queasy about the whole situation at the moment. Third round coming up. We'll see if BetBoom can change our minds. If Zorte, ăsta e bun rol aici. Bun rău, Zorte. Și mi se pare că și Siren ăsta a avut niște meciuri bune. Definitely some fun Bun de meci individual oricum. players to be looking at. You know, NaVi's always going to be... Oh, there we go. My God, he's deleted Imma from across the map. Sote made it look like it was nothing. That's sickening. 6-0 on him. Good night, Look at Imma. the range on that shot. Yeah, that's... Mamă, ce a tras un glonț, ești nebună. Nice little pop flash. Bear in mind, BetBoom are a difficult team to play. They're very chaotic. They play quite puggy CS. Bravo, Bit. Bit, though, he's absolutely fine to fend them off for now. He'll be dropped by Chiron from the connector. Nu știu pe PGL aici, Round șor, back cred. on, it was looking solid for BetBoom, Da. but the kill. JL goes down to the flame, certainly. Bomba, bomba, bomba. But he did buy them a lot of Și time Alex to în rotate. poziție They put foarte the bomb bună. down on the B bomb site here. Chiron to Mamă, i-a dat flush molul out lui one of the Alex. remaining CTs. It doesn't quite hit the mark, though. Oh. Does it? No, he's okay. Anders, this is huge. Oh, but they know. Wow. Is that by design? So they let him just like sit in the corner thinking he's safe and they nade over Ce the top? molotov au dat ăștia, bă, de după i-au dat nade-uri, incredibil. That's really cool. They've got almost no time left, but there we go. Sorte's able to get it, and it was only 10 seconds on the clock. I can't believe BetBoom won that round. Pregătiți-a spacardinul, mâncava și gura voastră. Nu o să fie un meci ușor deloc. For NaVi, this was supposed to be the round that they straight up win. They crushed the BetBoom economy, and they're off to a flying start. Yeah, but Sorte playing really well. I thought Bit maybe had turned it around here, but look at the grenade usage. They burn out one player, they burn another Și-o dat lui one. Alex aici, de intrare, If they mâncați got și the gata. sound cue there, which I'm expecting is what probably happened, but if they did set it up so you lock the player into that Care e tight corner, then mototoul lui you nade NaVi, him niciun meci fără afterwards, emoții, nu? that would be really disgusting in terms of the setup. I'm not sure, but we'll see if they run it again. It's going to be an eco 3-0 BetBoom on the T-side campaign here on Overpass. This is looking fantastic for him. This is an eco as well. Sure, some upgraded pistols, but not much in terms of the Kevlar or utility. JL got some body armor, same story for Imma, but the rest of them going bareback. Yeah, and they're taking their time now. Da pe piul, Alex. Want to see them lead in with the MAC-10. Acum e harta lui BetBoom. Vedeți că la începutul meciului, când e freestyle-ul, uneori se dau replay și nu vedeți, dar când e freestyle-ul, la începutul meciului apare în HUD acolo, cine a ales, bine? Și scor și tot. Mă rog, scorul la hărți, vă dați seama și dacă vă uitați la bolinile alea de pe ecran, dar
Când începe meciul, o să vedeți că se lasă de la scor de acolo o bară mai în jos. Dar în freestyle, în fiecare rundă freestyle, nu știu până o să dea replay. Bă, sunt 4 aici, bă. Yeah. Oh, they're actually pushing into the stack, so perhaps a bit awkward. Still should be winning the fight just based on the weapons alone. Wonderful, good little shot. He's going to keep it going. Another headshot. Wonderful. Bravo, 3-1, bă. They just keep looking at him. Only the head showing. What have they done? Just one player left with the Mac 10 and about 30 seconds. He's going to go back and pick up the AWP, but surely this wasn't part of the script, Anders. They didn't need to do that. They're facing him where only the head. Și băi, NaVi, băi, ce rundă bună. Bravo, băi, băieți. Bravo, Sara. He doesn't even have Kevlar. He just had a 5-7. Frumos. And a exposed body, and like he said, just showing his head Bună! and tapping away. He finds 3 with the 5-7. They just have to save the AWP here. I hate everything about it. Look at him just piled up. The human rubble. Wow. Well, I didn't see that coming. I thought he'd get maybe a couple of kills, but the third seals the deal. And on the pretty much full eco there, it is going to be wasn't NaVi part with of the the script, funny Chester. Păi, pana mea, scriptul poate să semne gen și schema pe care au ei, știi? Adică scriptul lor. But BO3, let's have a look at the replay. So the first player, he goes through. They know where he is. We can see the distraction. Schema e un script, cum ar veni. Se referă că nu făcea parte din planul lui BO3 să se întâmple asta. Adică nu se așteptau să fie acolo. Bun. Ce-a luat timeout un player unfair de la Nightbot? Bă, lovăraș, bă, mai zăpăcit. Ce pot să-i fac eu la Nightbot? Mâncați și gura ta. Să nu mai scrie cuvântul ăla pentru care și-a luat timeout și că ești nebun la cap. E un bot ăla, ce pot să-i fac eu? Dacă a spamat niște simboluri sau a prus un link sau a scris un cuvânt care poate e interzis, și-a luat timeout, dar... Un Nightbot. Hai, băiți. Hai, nu știu. Oh, that's really painful. What a hard round to lose that is. We'll see if they can make something of it anyway. Sorte's got the AWP, and he's 7-1. And they're sneaking out. I do like this use of it. Păi a fost cuvinte legate cu un punct care pot fi analizate ca un link și de-aia. Go back and take the shot, no problem. Imma there trying to pick it up. He will get returned upon pretty quickly. Chiron able to get that kill swiftly. 55 seconds. They probably don't want to walk into the orb again, but the problem is the door's been slightly locked behind them here. JL pushing out like this. How do you get rid of this one? They don't have a flashbang or anything. They can't even attack him easily. I'm not sure you can. JL's destined to get at least one. It's just whether a question is, do they trade him out? 30 seconds. They don't really have enough time to go through all the protocols. Sure, you're going to check the close range positions. Like I said, guaranteed to get one. And the second, it seems as well. Zorte will have to bring out the Glock and actually comes out on top. Yeah, but save again. Yes. So 1 versus 3. I don't think Bit's going to let him. No, they're thinking about it. They really want to. Yeah, Bit's already listening in. Vamos, să lăsați pe un fiecare rundă aici, bun. Instead. Alexei thinking if he runs far enough, maybe I can catch him. It doesn't look like he is. Sunt aproape de el, bă. Sunt aproape de el, sincer. Dacă moare Alexei aici, îl omoară 100% următorul. Bravo, bă, bun. Oh, wow. That's pretty significant. That means after the time he gets no loss bonus. Mamă, niciun ban, bine rău de tot. Come on, you NaVi! Hai, băieții! Hai ai noștri. It looks like they're going to force by Anders. I guess they just want to balance the books. Get everyone's money at the same level. Not the most compelling setup. I'd assume it's going to be a mixture of Tech 9s, maybe a Galil or two. Yeah, pretty much Tech 9s across the board. Glock for Zorte, of course. He's just going to be deploying utility for them. He can't afford a damn thing. Oh, the grenade is pretty brutal. Doesn't do too much damage, actually. But that one certainly does. Nice kill on entry. Got to do a lot more than that, though. Trying to get that bomb planted if possible. Remember, Zorte is there at the back with no Kevlar. He'd be incredibly squishy. Those grenades will take him down incredibly low, but it still might be possible here. BO3 making this one a little bit more complicated than it had to be. This is the force buy. 3-on-2 still for NaVi, but now they've got a rifle in hand. Maybe Chiron could do something with this. Bomb on the back of Zorte. Need to try and get that planted to stand a chance here. No further utility. Oh, there is a couple of smokes on the CT side. One for Heaven found on the BO3 side of things here. They are going to get that bomb planted, and that will be the cue for the retake to begin. What a grenade that is. 90 damage. It's a good way to get started here. Of course, the lack of armor on Sorte. He's very squishy to those nades.
Chiron's going to have to be the real superstar of this round. There's no question about it. Tech9 on the other player, so they're looking for the high ground. A little bit of a movement here, and a good shot from Chiron. Needs a bit more, and Wonderful able to take him down again. Back with the 570. He is just giving up with the AWP, and Ima will be able to close out the last kill. So probably a much more difficult round here for NaVi than it needed to be. I mean, it's a force buy still, and as we all know, we've been commentating this game a long time. Tech9 Partea bună este că can be very difficult to handle with that run and gun o potential. să mai facă ăștia un half și poate treacă NaVi în avantaj. Just winning the rounds is more than enough there, and it's going to have to be more of the same. Okay, this is actually kind of bizarre. Dacă câștigă NaVi este fastelist, bă, ce propunere, bă, nu pot să cred cum, Doamne. I was going to say that doesn't seem like the correct call. But yeah, as long as they keep the money at a reasonable level, they'll have. Ai impresia că NaVi nu trage pentru major? Da, sigur, mă, ce ai? I thought they were going all in, but sigur. 3K still on Zorte. Nu trage pentru major, stai liniștit. Absolutely fine. He is trying to recover his cash after dying after time in the previous. Nice grenade once again. They're making things complicated for BetBoom out there. Siren. There's that flash again. All the same here. Desert Eagle doesn't quite connect. Can the Tech9 do a little bit better? Apparently not. Bun și counter flash-ul lui Alexei. A slight chance, a fleeting one. Bravo, voi. Bits will pick up the penultimate kill. Spargă ăștia la Beicen. E barieră, ești nebun. Not much he can really do. Hoping to find a CT out of position. Bravo. It's not going to be the case though. And we've got 4 rounds in a row for NaVi after picking up pretty much a victory to kick off their campaign. Unde e Andu regele? Nu mai zi nimic, frate, nu știu ce să zic. So much money to work with. Yeah. So we had an unfortunate scenario there. As they ran in the L-bend and started to fight the people towards the monster tunnel. Nu mai zi nimic, frate. Dau afară. Dau afară, chat, dau afară. Dau prea aviz și dau afară. So they kind of like, they made a quick right and looked right into the grenades, which was less than ideal, you could say. You could say that. It would be fair. So, as mentioned, Zorte has enough for the AWP finally. His finances de ce nu e la muncă Andu regele, dar Andu regele, nu? Pe bune. Balanced spreadsheet. See Ima, who's been playing very well as of late, found his form finally in an NaVi jersey. Yeah, that was a problem for a while. Coming out of the Paris Major, there was so much hype going on, but I agree. I feel like he started to look a little bit more like his old self. JL taken down at the start. That's a nice scalp to find. Courtesy of the BetBoom side, it's going to be still plenty of time on the clock here. O să stea 3B, cred, aici. O să stea 3B aici, uite că a venit și Man B, deci e clar că o să rămână 3B aici. Mai pleacă bomba vreodată acum în situația asta? Nu cred. Trying to get some intel, a lot more than he bargained for. Speaking of which, pretty brutal grenade. Bits will be down to half health. 45 seconds though. Final call will be coming in momentarily. Utility is actually pretty interesting. Yes, it is. Alexi's got an incendiary still. If he feels their presence and can drop it just as they're committing, here it comes. It could be absolutely spot on. It's at least going to force him into the bomb site. He knows it. Oh, it couldn't have gone any worse. Nafany's dropped the bomb, and it's in the flames right now. I think... Are they saving? What's the plan here? No, they've got the bomb, they've recovered it. And off we go. Has to be A, I suppose. It's going to be a scramble. They still have the man advantage, but Wonderful, he's here. Needs to find a couple of kills. Time is of the essence. How do they make this one work? Ce bine au reacționat ăștia cu Flash, dar ținea Siren ăla, bravo. I think that might be it. They're having to run through their own Bravo, băi, flames. Sara, băi. Disaster. Really ugly finish. They can't win the round anymore. And they're going to die after time again. That was pretty messy. Pretty messy. It does come like it was... It was a force error, I suppose. That incendiary, Alexi holding on to that to the very last moment commitment. It made things very uncomfortable. They had to retrieve the bomb through the flames. Bun și BetBoom aici. A ținut Siren ăla pe Chiron, că pica bomba și pierdeau bomba. Pierdeau runda dacă pica bomba. At that point, taking damage themselves. Salut, Andu, ce faci, frate? Iar nu ești la muncă? E ok. Nafany's going to be fuming. Even running back. Bravo, boy, Sara. Shara. Didn't even look like they were really committed to it. Well, they knew they were done for. Like I said, I called it when before it even was. A salvat pe un nice. Down just as they're committing. It couldn't have been better as well because salvează și BetBoom, că situații în care nu ce să facă, dar nu se compară cu VP. Ăștia joacă, fac chestii. Vezi comentatorul că este în Formă 1 a spus că începe să își revină la forma pe care avea. Mă rog, e prost spus forma pe care avea. Fără mea înainte și că la tier 2 la Game Origin, adică... Nu știu gen la...
E clar că e un improve foarte mare pe care l-a făcut și o să tot facă improve la tier 1, cât o să prindă mai multă experiență. Are nu știu cât are acum rating chat, 1.12, 1.13, se pare bun. Și cred că e și are cel mai bun rating până acum la evenimentul ăsta. 4100 de like-uri, nu? Băi, cea data trecută, adică ieri, am avut 5500. Nu e greu să batem like-ul la 1.12, e bine, e bine. Nimeni nu joacă bine de multe meciuri? Păi cum nu joacă bine? Care 1.12 rating, e al doilea rating din echipă. Nu adică nu joacă bine de multe meciuri. Repete, al doilea rating din echipă. Dacă el nu joacă bine, înseamnă că nu joacă nimeni bine. Și din nou nu contează doar staturile lui, contează ce face echipa. Nu, n-am influență la PGL, nu cred că din cauza mea au scos procentul de la armură, to be honest. Cred că au scos procentul de la armură pentru că probabil mai mulți au dat feedback-ul ăsta, nu cred de aici, nu cred că se uită români pe live la PGL, sincer. Mi-ar plăcea, dar nu cred. Bun. Mamă, dar e full B până acum, se joacă totul pe B până acum, nice. Are 1.60 impact în 4 hărți, de nu știu ce vorbiți când spuneți că nu joacă bine. They're running back, but how do you get to a bomb site? You need to be there in the next 15 seconds pretty much, or you're not going to have very much time at all. Look at this push-up happening on the NaVi side. Ooh, he does get spotted. They were in the middle of a boost here. Is there going to be a flash to set it up? Otherwise, he could be in a bit of trouble here. Good bit of wallbanging happening, but it's not going to make a difference. I can't believe it. So Orte's going to have to save the orb again. He's had no money this entire half. There's no way he's winning the round, but at least he can provide some self-preservation once again. 2 kills for him, trying to keep NaVi modest if possible. They're going to kill him after time, Anders. Oh, he's fumbled it. How's he not dead? Mamă, iar e ăsta fără bani, bă, să moară el, parcă îl vom nici pe râsul. Deci sortea asta n-a avut bani, 2 runde mi se pare până acum, sau câte? Incredibil! Hai băieții, aia ai noștri! They're buying up. Even if they drop him a weapon, it might not even be worth it without the Kevlar. Credeți că e Jame mai... Cum ar fi să scoată Zorte masca așa și să fie Jame? Cum ar fi? Yeah. It's throwing him utility as well. He might as well just be the supportive elements. They've dropped him everything they can. N-are nici armură, o să fie full support arată asta. It's 6-3. There's been some moments, Anders, like BO3 have had opportunities. It's not like they've been completely locked out the map. Yeah, like they've won the pistol, sure. They got the 3-0 conversion, very nice, but they've had more than a couple of chances. Mamă, la n-ai Pantas cu 3 de max aia, se joacă, abia se joacă a treia hartă. Am prins bracket superior și stream-ul superior așa cu meciurile. Aici, pe partea de calificare, au fost numai meciuri rapide. Sperăm că și aici va fi un 2-0 pentru NaVi. Să camera peste codul de ratorul, e ok. E doar acolo, când informații care nu contează, gen bonus și de-alea. Description that we're looking for here for BO3. That's what it's been all throughout so far. See if they can find a way to control it, or at least make it uncomfortable for NaVi so that they're also being damaged by the chaos a little bit. Really nice smoke there from Imma. Makes things so difficult now. You have to respect it to some degree. And he's tucked himself in the corner as well. Good grenade just to soften them up. Oh my goodness, Alexi, that is filthy. And you can see it's forced and provoked a reaction. Round's already done. Bravo, bă, Alex, ai câștigat runda singur. Yeah. They are out of their depth here, BO3. Getting toyed with. Yeah. Bravo, Alex, ai câștigat runda singur. Alex a câștigat runda, să știți. Ca idee. They're not dictating the pace of this round, the CTs are. And they're the ones controlling them, isolating them in difficult spots when the time is low. They don't even do any damage this round. Again, saving a weapon, money's already busted. And you know, you probably feel pretty red if you're coming through that smoke because you're expecting Alexi to be reloading, but then there's another player still there. Runda următoare o să, dacă se mai ajunge la o situație de asta în care să facă save cineva, o să fie... Și smoke-ul meu a contat foarte mult, și smoke-ul meu, dar după și ce a făcut Alexi, că poate cu smoke-ul ăla, dacă nu era Alexi acolo, dar foarte important și play-ul lui Alexi. A tras prin smoke-ul, a omorât unul, a făcut bait, i-a dat frag muca lui Mei și de acolo... Au căzut. So much cash, they're dropping their flashes in spawn. I think NaVi's just calling, you know what, boys? Mai schimbat, n-avea niște chestii cumva, nu știu, să fac pe lui, i-am zis.
At least in execution. Up towards short we go. Should be a frag there for Danitz, but he's had a pretty woeful first half. 2 and 9, than 300 damage in total. And they don't commit. At least expend a lot of their utility now. Anders, they've got a smoke and a Molotov left. Connector is at least theirs, but Imma looks like he's done enough to get a couple of kills here. Oh, it's just too easy. It's a walk in the park. Yeah, I think unfortunately now NaVi are just accumulating enough momentum too that they're just feeling so confident at the moment. They're winning so many of these fights, and some of the flex that BetBoom had early on, it seems to have evaporated way earlier than you were hoping for here. Și a contat foarte mult în meciul ăsta până acum. Nu știu dacă ați luat în considerare acest aspect. Faptul că aproape au bătut la USP-uri. Mi se pare că în genul ăla de runde în care aproape bazi la USP-uri, nu știu, îți dă o încredere de asta mare rău de tot, nu știu, așa, adică îi simți slab rău pe adversar cumva, știi? Și a contat mult runda aia. Even the ones that they won at the beginning where they sort of gave up the gata meciul, că nu e gata meciul, stai. E chill, nu e gata meciul, dar ca idee așa. Looking quite tricky for them. 28 seconds here. Sorte again, just you have to give it up to him. Like he's hitting really great shots. It's just not making a difference, unfortunately. Hai să vedem cum se aruncă runda 2 la 5. Alright, Chiron. From so far away. I mean, he can get it and still plant. Yeah. But like the thing is, options are going to be so limited now. He has to jump in. And nice, bravo. Yeah, give it a go. You might as well. I don't blame him. Yeah, still not happy with 8 rounds in a row, it seems. Nici bani n-au avut, păi au jucat, adică i-au și forțat NaVi situațiile astea, adică i-au omorât după timp, au făcut o grămadă de chestii. NaVi este exact care în UEFA Champions League, sezonul 2021-2022, întorc pe final. Bă, nu neapărat, hai să vedem, că nu adică nu mi se pare gen până acum, cu VP n-au întors, și când au întors cu, adică ce au întors cu VP, au întors la close qualifier, până acum meciurile pe care le-au bătut au fost pe spate, cu Coi și cu... Cum îi zice... Maybe too much invested in the half and 4 spies. They've had too many of these rounds with Galils. Barely seen. Frumos. Frumos, Alex, harta ta. I-a lăsat ceva IME acolo? I-a lăsat un nade lui Alex, cred. 25 ADR. Yeah. Rough way to start the game with. Yeah, this is. Sunt de acord cu tine, asta de păcat că nu s-a văzut tot mesajul. Nu știu cum să fac, să pun o limitare pe text, ca să nu mai puteți să scrieți mai puțin, să apară în căsuța acolo, sau să pun fontul mai mic, știi? Dar dacă pun fontul mai mic, nu cred că se mai văd alea, nu știu. Yeah, I was looking forward to NaVi hype. Pe Vlad, ești cel mai tare streamer. Streamer de la NaVi? Ar fi marfă dacă și-ar dori NaVi să fie streamerul lor. Dar nu cred că se întâmple vreodată asta. I guess on the other side of it, on the positive note, NaVi, you know, living through some of the early losses and just kind of powering up throughout all of this is what we want to see out of a team that's trying to qualify. Here we go. For the first major in CS2. Wonderful, good shot, grenade. Not quite going to do anything there, but a 2-on-3. A chance maybe for a 4th round. Need it. They do need it. They got Siren and Sorte alive, 2 very capable players. JL spotting out one of them, goes straight for the fight. Absolutely no fear in him. Come on, Sorte, save the day. 1 versus 3. Not out of the question, but once they locate him, it's going to be a lot more tricky. He's got the element of surprise, maybe for a second. JL, ruthless in this first half. 16 kills on him. Nice. Come on, you NaVi. 9-3 lead. What can you say about that one? Nu pot să fac, Înainte puteam să pun limitare pe text din setări la donații, dar pe donațiile astea noi nu mai pot. Înainte puteam să pun, nu știu, maxim 20 de litere sau ceva, dar acum nu mai merge, nu știu care e treaba. De-aia mesajele astea foarte lungi nu se văd, adică pot eu să le citesc doar atât, dar nu apar bine pe stream. What a disastrous half on their map pick. Barely had any finances to speak of the entire time. Mamă, dar Zorte ăsta care a făcut alt save-ul are 13 cop cumva, nu mai sferiți. With the Hail Mary set pieces, trying to force the issue with the Tech 9. Încearcă cu fond adaptiv. Nu cred că știe site-ul să facă asta. Alex, ce crezi că fac Nescor și Cătălină? Bă, doamnește, sper să își depășească nivelul foarte mult și să fie bine, dar nu știu. Very good stead to take themselves the main event at the Copenhagen Major. Font mai mic, o să vorbesc cu Mișu, să vedem dacă poate să facă ceva. Nu știu dacă e pe stream acum. Dar vedem. E game pe contul Zorte? Regele game.
not a great place to be. The last chance, Saloon. We've really said it. We've been missing some of the upsets, right? We're hoping maybe Eternal Fire could do it, and for a minute it looked like they could against FaZe, at least on the first map. Oh dear. Atenție, timing-ul, prindeți, They're going to be boosting right down. This could be just death for it. Bun, rău timing-ul, bă. Bun, rău timing-ul. Da, am văzut că știi că au modificat HUD-ul, mă bucur. Mersi frumos de donație. Am văzut. Nu cred că m-au ascultat pe mine, sincer, cred că a dat mai mult lume feedback-ul ăsta. Că în general, nivelul de armură nu contează atât de mult, adică e total irelevant. Contează, nu știu, foarte, foarte puțin. Ce meci ăsta, gen pentru ce calificare? Pentru calificarea la major, pentru sticare. E foarte important meciul ăsta. Gândiți-vă, practic, cine câștigă Best of 3 ăsta și-a asigurat măcar 100.000, zic eu, din sticare. Deci 100.000 de căciule e meci de pentru $500.000, să zic așa. E enorm. Rubbish first half, but maybe he can do something with this. Julius causing some damage here, looking for the triple kill, not quite going to find him. Bear in mind, like we said, pressure was applied on the other side of the map. Danis, though, did enough damage. Maybe there's something that can be done here. Kyron. Nice. Cămaniu NaVi, bună și această rundă de pistoale, băi frate, băi. Excelent. S-a întâmplat cu armura, au scos, era un procentaj pe HUD. Irelevant, dacă n-ai văzut, s-a întâmplat nimic. La Paris s-au dat 250 pentru jucători și 4 milioane pentru echipă. De-aia zic că ar fi, nu o să fie la fel, bă, nu vă gândiți la majorul ăla, cred că o să fie ceva ce o să se atingă cu greu, poate niște ani. Dacă o să mai crească numărul de jucători și așa, dar o să fie și aici, zic că destul de mulți bani fiind primul major, dar nu cred că la nivelul ăla, cred că de 2 ori mai puțin. Pentru că nu o să mai stea atât de mult capsula în joc. I feel like because at one point boosting in CS2. Ia vezi schema lui Alexi, alea vechi, hai 3 pe lung. Firm footing sometimes. I think that's been patched, but I'm not 100% sure. But let's see if NaVi are able to convert here. There is going to be a force from the BetBoom squad. They've got information the players are towards long. Kyron trying to get the absolute maximum out of this smoke and hold on to it to the last possible moment. It's a well-placed smoke. And he's got good reason to try and run that clock down. Funnels him back in towards B. Alexi B, however, holding the bar. Să rămână A, cred, mă. Zorte. Finance has been all over the place for him. Cred că rămână A, sincer. 13-9, Desert Eagle. And a must-win round, and it is the force buy here. Lose this one, it is GG. There's no way you're coming back. Yeah, you can't really question Sorte's mechanics. Like, it's been really impressive. It's just, that's not what the game is about at all right now. He needs a deagle shot right here, and he's not going to be able to get it. It's got to say the path back for BetBoom would involve winning this round and then just going on a massive streak of rounds. If you lose that, unfortunately, it's full eco coming up next. Yeah. Bravo, boy, Alex. They haven't even found a single kill. Maybe if you brought it down to 1v1, you might go, okay, let's force back. Let's see what we can do. But the book suggests now you have to take the full eco in the next. That'll be map points. And you've won the pistol in the first half. You've got the follow-up conversions, and you've posted nothing close to a round victory. Like, they've had opportunities, but they fumbled at every single opportunity. Like, every single time they were getting close, they would either run out of time or panic, or something just went horribly awry, and they've been unable to convert a single round since. This has not been the showing for BetBoom that kind of instills confidence. They think they can make it all the way to the main events. Yeah, every time they show up to a round, they say, what's the worst that can happen? And they find out every time. It's been a rough one. Danis will at least save the MP9. Am plecat 15 de la 3-1. 15-3, let's go. I guess maybe he did buy around it. I don't know. Let's go. I don't even know what the correct option is at this stage. It's gone so horribly wrong. You can see that Major trecut IMF făcea 1v9 pe overpass și s-a întâmplat. Câștigă 11-3 echipa. Ce s-a întâmplat? Și nu făcea 1v9 pe overpass. Calmați-vă un pic. A avut câteva highlight-uri, asta nu înseamnă că făcea 1v9. La un alt joc. E chill. Vedeți? Din nou, nivelul de așteptări nerealist. Din nou, nivelul de așteptări nerealist. IME nu va mai juca din punctul meu de vedere niciodată ca la Major. Poate va mai avea concursuri la care va juca la nivelul ăla, dar și dacă va avea concursurile alea, lumea oricum o să trăiască cu impresia că la Major a jucat mult mai bine decât a jucat. Salut, salut, bine v-am regăsit la un nou livestream. Hai să ceva bug la OBS, nu știu.
a trap that's been laid in this position. Deagle behind the tree, MP9 behind the rock, looking to swing out, but oh god, here comes him to flush them out. Speaking of which, he's in the bathroom position. Am plecat direct back pentru că vă robit. There's up against a USP. How have you not won that battle, my friend? NaVi, surely going to be dead. I should have been dead 10 seconds ago. Controlling it. This is getting weird now, but that should do it. Yeah, this is a very, very rough map. I feel like it's been a while since I've seen such a heartbreaking performance. Bă, frate, bă. Chiron and Siren left. Come on, you NaVi, 11-3, 12-3. NaVi going to be on map point. Să fie ăsta cel mai liniștit meci de-al lui NaVi? Have a drink. That's what you need. Maybe hang out in the sun for a little bit. Then it's just a deagle. Just let him keep it. Be a human being. Just don't take it away from. They don't have a lot to work with at the moment. Imma struggling to try and find the kill here. L-a omorât bomba până la urmă. Bomb will take him. That will do. Come on. Well, I hate to say it is map point. This has Nu, been a one luat of the la most caun, nu pot să underwhelming cred. games today. Like, great performance from NaVi, don't get me wrong. Like, it's not just... Așa se pare, tu ai zis pe Cardin, momentan nu e cazul. Pe bune, la 3, păi la 3-0 ești de bun, doresc să știu că iau la eco și de acolo îi bagă la balamuc. Uite ce vot au pus ăștia pe Twitch. Pun și eu vot, frate. Facem overtime? Ia să punem și noi vot, cum a pus stream oficial. Overtime? They're going to have to buy into this one, of course. That goes without saying. Acum se întâmplă overtime pe harta asta, mă, la streaming. For bits, they do. Oh, the wonderful AWP. It looks like we're done here as NaVi have so much money and up against the orb of Zorte as well. Here we go then. Wow, Falcons dau cal pentru Major. Da, Falcons, surpriză până acum, au pierdut 1-3. Falcons care au fost semifinale la Katowice nu s-au calificat la Major, iar la fel NiP au pierdut 0-3. Deci you can't hear the bedroom cries. A moment of silence for Bedboom, I think that was. Bun aici. For their first half. Okay. NaVi taking a bit of damage. Eu să face 5.000 de like-uri. Ar fi frumos, nu, să sărbătorim împreună acest... Au ratat smoke-ul de la tren. Au ratat smoke-ul de la train. What happened? Smokes. Counter grenades coming out. It's pretty good, actually. They've managed to slow them down. That Molotov landing, I think, right on top a bit and wonderful. Not bad at all. Oh, yeah, gotta be careful. Almost dying in the flames there. 40 seconds on the clock and chat, părerea mea sinceră și onestă este că este CFR-ul. Părerea mea este că CFR-ul a fost de vină. Doar le-a schimbat play poziția și se întâmplă, parcă joacă altfel. Nu, au aceeași poziție, doar că fac alte chestii mid-round, adică alte chestii. Se adaptează bine, sunt pregătiți pentru ce fac adversarii. NaVi sticking around. 14 seconds here. This should be Bedboom's round, but JL doing the best that he can. 10 seconds on the clock. Can they at least get the bomb plant here, NaVi? It's looking like a tough round for them to win, but they are going to go for it. Chiron correctly identifying that they're... Oh, but he gave up on the idea. JL gets one, pulls out the deagle, looking for the headshot. He can't find it. Sorty is taking him down. Things considered, like, they don't look as tilted as I thought they would. I thought vorbesc toți de e ca și că a prost mapa asta, dar nu știu că a prost mapa asta Imagine, adică ăla mea a avut 0-3 la început că n-a avut gen ce să facă la așa și după și-a făcut treaba, a făcut și niște entry-uri alea. Nici n-au venit la el prea mult, adică... Uite, runda asta aici gen a avut ghinion că putea să ține GL și să lua runda, a mai fost o rundă de la ținut Siren ăla pe Chiron și... Nu mi se pare neapărat că... Au și ca rău, mai ales la 13-4 cum poți să joci rău, adică... So, dacă îți faci overtime nebunesc, bă frate, e cariera mea de streamer. Haide. A full array of AK-47. N-are cum să fac overtime de la mizeria asta de rundă. N-are cum. So that's pretty much what you want. Yeah, so you've got, in terms of the CT side though, remember that came down to 1 versus 1. You win by virtue of defuse, you get 3,500, and it came down to 1v1. So there's going to be some concessions on the CT side. Chiron will just have an M4 and a single flash. Otherwise, it's not actually too bad. It's pretty healthy by overall, but of course,
Now needs a Nu este overtime, mă, sunteți doar hateri. This is the pick of BetBoom. If they're going to show us why, it has to Bun, be Neidu. nothing but a perfect game from here on out. Yeah, they've won one. They need to win another 8 rounds straight. So Can happen. Like CS2, like seems to be full of these sort of reverse sweeps. I'd be so shocked. Like you've already kind of given up the fact that this one's fallen apart. Play it round by round. That's all you can do now. Dă și tu like dacă crezi în overtime. Oricum sunteți prea troll, ați votat 64% overtime, sunteți prea troll. Prea troll. Prea troll. Nu uitați să give-ul în descriere, chat. Ăla zilnic cu mănușile. Don't forget. Mai are 3 ore, cred. Am pus un pic mai târziu, dacă îl puneam mai devreme, poate îl prindeam și pe ăla, dar așa, să vedem. Starting to come to life slowly but surely, but see if he can find at least one here. The Timing-ul. Bun. Just as he looks away. Yeah, it's fairly devastating. Good leg shot there from Sorty. He's going to be able to call it out, but a kill would have been way more valuable. Yeah, he's seeing the grenades. He knows. Uite, aici au schimbat ceva 100% în situația asta, că nu se căra așa, se intra invers, nu știu, ceva. In front of him, 35 seconds left. Sorted trying to look over the smoke, see if he can see anything at all there. Little glimpse for Siren, but grenades just keep raining in. It's very tricky. The bomb is down, 25 seconds. Wonderful though, hitting a shot. A little bit of a flank coming through. NaVi, you need to connect on the shot. It's 13 rounds for NaVi. Yes, they pick up the opening map. Această hartă lejeră. Nice, harta lor, bă, harta adversarilor. Dar să ne culcăm pe ureche. Încă o hartă pentru stickere. Cea de uităm la Nine Pandas cu 3 de max aici la eliminare? Ziceți. Ziceți. Dacă ia NaVi major-ul, cer pe Alexandru, cer și fără să ia major-ul NaVi. Hai să ne uităm aici la Nine Pandas cu 3 de max, să vedem ce echipă este eliminată până începe cât e pauză. So 3D Max is like where they were just sitting here and they were like, okay, the money is in a weird situation. Cum opresc Bobul ăla, use new Bob 0 sau ceva de genul, cred că așa e. And they pull a win out of it. I mean, it's a beautiful play from Joko, but like, sees out in the open. E 1-1 aici. Dilladez gets blinded as well. I mean, it's just wild, yeah. And that's a great hunt as well. The fact they keep 5 players 1-15 a avut Mihai. Tot bad. Will still be a buy, of course, for Nine Pandas. You'll start to see some weaknesses creeping in. And this game, once again, opens up in the second half. If you are just tuning in, this is an elimination game here at the RMR. Clax and glowing. Oh, God. 3D Max, it goes from hero to nothing in the second round. They step up with instant round wins in the previous. Bravo, boy, geleu. 3 players dead, 2 left alone. Aia zic. And 3D Max are now on a recovery mission, and I think it's a mission impossible. Yeah, that's a beautiful recovery from Clax. Great piece of aggression, turning from a late are imea acum la rămurât până acum are 1.25 tank. Absolutely beautiful. Macra almost hits the jumping. 1.25. But there's a player, Clax, who's got low HP, but he's such an insurance policy. He's so safe in A main, and there's no way to connect with your upper. Urmează Anubis. Haji's the one who's going to have to clear him out, who's got equally low HP. And this is just a question of, does he hard clear the corner? Yeah, Maka under scrutiny from multiple sides. No scope misses. 5 up for Nine Panda. That's back-to-back rounds, but other team, like 5 players stay alive last round for 3D Max. 5 players stay alive for Nine Pandas this one. Yeah, but this is some crazy back-and-forth Counter-Strike. They're not out of it just yet, because 3D Max, due to the nature of Joko, just winning that previous round just by himself, and all 5 players surviving. That's the other angle where it's like Nine Pandas missed such a golden opportunity, is the economy was at one point in disarray. It was all over they were forced into a buy they didn't want, and somehow won the round. And now it was their best round. It was literally the best round they had. And now they've got plenty of cash to keep fighting. So Nine Pandas 10-8 lead, but it's not secure just yet. This is crazy. Timeout taken for 3D Max to talk over some of the options. It can't get stalled out again. The mid fight was kind of like a 50-50 headbutt. Who was going to be knocked out? It was them. And now they go to battle again. As you mentioned, lots of money available, so the buy is not weakened just yet. But if they lose this round, money will start to look very weak indeed. At a minimum, a bomb plant needs to be secured here for 3D Max to stay competitive right towards the end.
Nine Pandas see double figures first, 3 rounds away from knocking 3D Max out of the competition. Out of the RMR. M-am întors, chat, m-am întors. Da, NaVi, dacă bat se califică, încă o hartă mai au nevoie. Încă o hartă. Bună asta, sincer. Se projoacă imediat, dar e singurul de la NaVi top players. Da, mă, nu, bă, pana mea, bă, înțeleg, bă, frate, voi trebuie să înțelegeți că sunt și mulți care nu s-au mai uitat de la Major. Au rămas cu impresia de la Major, au văzut acum live-urile recomandate, au văzut că la Major făcea 30 de fraguri în fiecare hartă, că se jucau și mai multe runde de multe ori, ești nebun, că n-ai cum să faci la fel de multe fraguri, da, la MR12 ca la MR15, că e greu, dacă nu ești dong, nu face nimeni asta, da? Stai seama că au rămas cu impresia aia, rolurile alea cu ranul la bun pe care l-au avut și cel mai bun concurs poate din cariera lui Mihai și au zis că așa trebuie să joace de acolo în sus, știi? Ceea ce, na, e nerealist, dar îi înțeleg, adică încerc cât pe cât să-i le explic, să la uneori am răbdare, alteori nu am răbdare, alteori nu. Da, e bine că i-au bătut așa rău pe harta lor. Să vedem acum Anubisul ăsta. Poate ce bine pe counter, cum îmi place mie. Salut, Tibi. It's a good position to be in, but no one else on the map is doing anything. That's a position that's strong because people shift into it, and when no other action is happening on the map, and now everything's falling in the way of Nine Pandas. It's falling apart for the 3D. It's like 1-by-1 fights. Yeah. All across. Look at the Tu X's să-ți on the plătești minimap. internetul și după să vă bă cu noi, bă. Ideea e care treaba că la asta le explicam și la ăștia, lăsăm la o parte că mi-a picat internetul și așa, că a fost show. Lăsăm la o parte asta. Bă, mie astăzi mi-a picat live-ul, dar mie nu picase stream-ul, adică voi înțelegeți, eu vedeam că voi spamați RIP, eu vedeam că aici, deci e o problemă de la, a fost, sau astăzi a fost o problemă de la OBS, ori a pierdut contactul cu serverul de la YouTube, dar nu-mi dau seama ce s-a întâmplat, nu știu care e faza. Cred că a fost problema, de fapt, cred că de la YouTube a fost problema. Nu știu, chiar nu știu ce să zic. Still recoverable from a 5v4. They didn't feel like it was. Bă, dar nu e, de ce mă să nu mai dau răspunsuri, frate, că unii azi nu zic rea intenție. Mulți eu și zic rău, dar răutatea aia pe care o au unii în declarații, n-am cum să o înțeleg, că, na, ești român, ar trebui să te bucuri pentru români. Dar, mă rog, am văzut ce e la fotbal de altfel, adică, a, ce drăguț la Tottenham și lumea face hate, nici n-a jucat. Au de 30 minute și deja, domne, că te-ai dus să încălzești banca, că de-alea, mă rog, trecem peste asta. Unii nici nu zic cu rea intenție, unii pur și simplu au rămas cu impresia aia, nu înțeleg, nu știu, ei n-au urmărit, bă, ei n-au mai văzut counter de când era CSGO, pentru ei ăsta e tot CSGO. Ei știu că se joacă 15 cu 15, că se fac 30 de fraguri așa casual, știi, că se joacă multe runde, că de-alea nu se uită, nu urmăresc, nu alea. E replicație și un pixel OBS-ul, dar o să văd, poate pot să dau un update ceva. Yeah, good kill there for Glowing. That's Maka not able to move. With a great headshot, Clax once again showing he's got multi-kill potential. Pleacă acasă 3 de maxat. Așa și rămură american, no. Bine, aș avea drepturi și acolo, cred, vrei să vă mint, dar și la America și la Asia, dar n-ai ce să faci acolo, la cine să te uiți, n-ai ce să te uiți acolo. Am câștigat la Lord Garo, cameră web, concursul la care ai participat, nice. Nine Pandas will live on to fight, and this is going to be a brutal finish for 3D Max, because they've got to feel when they go off the server today, when they head back to the hotel and they start packing their suitcases, păi nu are cum să facă la fel de multe fraguri cum făcea la MR15, că se joacă mai puține runde. A, că poate să joace mai bine, din nou, nu este același sistem. Bă, frate, e-mail la Gamer Legion avea cele mai bune poziții pentru că trăgea cel mai bine din echipa respectivă și, bă, da, joacă Furia Liquid și MYPROTEIN, bă, ok, ne vedem, ne uităm la America, ne vedem la 5 dimineața să ne uităm la Furia cu Liquid. Calmați-vă că n-ai cum să urmărești la fără să nu-ți dai viața peste cap. E în America, e posturare în America, nu e în Europa. Adică n-ai cum să, e greu să te uiți acolo, să ne uităm cum se joace în România, dar, mă rog, din nou, revenind, el acolo era trader mai în tot timpul. Chios ăla era primul care se băga mereu Isaac, el mereu era al doilea. Și când ești al doilea, mai vii, faci trade, adică te descurci, ajungi în aici de multe ori el entry. Nu mai are aceleași poziții, are și poziții mai proaste, are și poziții mai... sau o parte din pozițiile pe care le avea la Gamer Legion, dar nu e altfel sistemul gândit aici.
Sistemul gândit, după cum a zis și la podcast și cum a zis și Blade, ca tot să joace bine. În fiecare ar trebui, adică ei ar trebui să fie cam cum sunt acum, toți pe la 1-10, 1-12, 1, ce zic? Poate Wonderful un pic mai mult, că e AWP-ul și n-ați de seama, trebuie să joace poate un pic mai safe. Dar ăsta e sistemul lor. Cum avea Salam sistemul în 2010 în care cânta el și cu vocea a doua, aici nu mai e doar vocea întâi și restul pe spate. Joacă, toți sunt importanți în echipă, toți sunt importanți în sistem. Nu, dar le explică, bă, terminați-vă și voi că nu mai da atenție, nu mai da atenție, nu mai aia. Hai să ne mai explicăm, să ne înjurăm toți între noi. De ce să ne explicăm? Că poate să înțeleagă oamenii, dacă nu se înțeleagă, na. Bă, frate, nu trolează că nu sunt aceiași oameni, sunteți nebuni la cap. Comparație nu a fost bună? Bă, nu sunt aceiași oameni, un om se uită în medie. Hai să vedem noi acum. Hai să vedem acum aici nebun la cap. Care e media pe care o avem astăzi de watch time pe live? Ia să vedem. Azi așa un pic. 24 de minute, atâta se uită o medie un om pe live. 24 de minute, doar la medie. Îți dai seama că unii se uită și 3 minute, 5 minute, intră scriu pe chat, au văzut că nu s-a răspuns, au trolat un pic, au ieșit. Unii nici nu trolează, unii nici nu știu. Nu e nimic rău în a explica oamenilor. Sunteți câțiva care poate sunteți în fiecare zi, poate mult mai mulți decât m-aș aștepta, dar sunt și foarte mulți care intră constant. Cât mai e până la NaVi, ia să vedem. Ești deja pe server. 5 minute 40. 5 minute 40, ok. Don Crosser? No, nu bro. Bro, sunt ok cu sensitivitatea lui Dong, n-am nevoie, ia să vedem. Sezonul pe Faceit. Sezonul pe Faceit, ia să vedem. Deci s-a făcut soft reset. Deci Faceit CS2 Season 2 starts tomorrow, februarie 16, ora 3 chat, concluzi on June 30, 11.58, așa. $100.000, ești nebun. Păi nu scade durata de vizionare din cauza lor de intră și de 10-30 secunde? Ba da, e media, adică sunt unii care se uită ore întregi și alții care se uită un minut și se face media și aia e media. E mai mare media la CS2 ca idee, pentru că meciurile fiind mai scurte, lumea se uită mai mult decât că la acolo te uitai, vedeai că e scorul 7-5, ca mai ține jumătate de oră, yes. Acum vezi că e 7-5, în 2-3 runde se schimbă, runda de pistoale, bam, asta e meciul, știi? Adică și rămâi mai mult pe live, adică te faci să te uiți mai mult. Da, bine, 50.000 pe Europa, bine rău de tot. Spot the difference. Bă, nu mi se pare neapărat că aruncă card banii Falcons. Pe lângă că au bani foarte mulți. Pe lângă că au bani foarte mulți, dar n-au făcut rău ce au făcut. Adică nu mi se pare că au echipărea. Dacă îl schimbă pe Boros ăștia totuși au ajuns în semifinale la Katowice. Adică nu sunt chiar gunoaie, nu știu. Vom vedea. Din punctul meu de vedere au avut și un pic ghinion Falcons, to be honest. Adică dacă e să o luăm așa ca traseu, adică bați 3 de max, pici cu phase, pierzi în best of 1, te bate Eternal Fire cam rău totuși 13-5 și aici cu Amcal, na, presiune, nu știu ce, adică da, oricum nu cred că trebuia să-i bate niciodată Amcal în best of 3, mai ales că i-a bătut 13-6 prima hartă, nu știu ce s-a întâmplat pe Ancient aici, de n-a mers treaba, dar mă rog. Da, nu știu, nu prea, adică la nivelul ăsta n-ai cum. Bine, de fapt, NiP 0-3 oricum NiP au fost slab, dar deja, nu știu, pana mea Falcons te aștepți așa, NiP îi vedeam și pe ăștia mai departe, adică cred că ar putea să fie mai departe NiP, dar mă rog, momentan l-avem pe Adames care s-a calificat, FaZe s-au calificat și ei, G2 Virtus Pro, NaVi pare că se califică. Și ar trebui să avem 5 echipe calificate după ziua de astăzi, adică Virtus Pro G2 și sperăm Virtus Pro G2, FaZe, Koi și NaVi. Și mâine o să vedem ce meciuri avem, ia să facem un simulare un pic, să intrăm pe Major Simulator. Poate confirma ceva că ai cal? Am cal, n-auzi? Deci, bate NaVi aici, Koi au bătut, FaZe au bătut, aici au bătut 3 de max, se joacă Enterprise cu SO, eu zic că îi bat SO. Dar mă rog, poate se întâmplă și la Enterprise cu SO, vedem. Și dacă se întâmplă asta, mâine se joacă Fnatic cu 3 de max, Eternal Fire cu Amcal
și Bedbun cu So. Astea sunt meciurile de mâine, în caz de ceva. Adică astea par a fi meciurile de mâine. Mâine ne uităm la Best of 3-urile astea, chat. După care, după Best of 3-urile astea de mâine, o să avem o zi pauză și de luni începem în forță. Luni, vă aduc aminte, începem în forță. La ora 1 Vitality cu Gamer Legion. Da? Vitality cu Gamer Legion. Vitality locul 2 mondial versus Gamer Legion cu Volt. Nine Panda, scuze, nu 3D Max, scuze. Mă rog, Fnatic, depinde, de vedem ce se întâmplă aici la SO cu Enterprise ăștia. Mă rog. După care, la ora 2 îl vedem pe Donk, să vedem ce nivel mai are Donk versus ENS. O să fie un meci interesant. După care, la ora 3 avem Apex cu OG. Eu zic că un meci bun pentru OG. E genul de echipă pe care ar trebui să poată să o bată OG. Să vedem, sper să fi pregătit foarte bine. După care, după OG cu Apex, avem Astralis cu Nexus. Da. Pot să confirme sunt calul. Nu am delay, doar am intrat, doar am scris târziu. O să fie și eu, ești nebun. Easy for Nexus. Celo versus Tom Cruise. Hai să vedem, o să fie interesant. O să fie interesant. Doamne ajută, ești nebun. Best of 1, frate. 2 runde de pistoale. Aia, nu vedem. Dacă bate azi Enterprise și am calibat pe Eternal Fire mâine, intră Coin Legends. Hai să vedem. Ar fi bine. Păi stai mă, dar n-are cum mă, bă. Voi calculați că intră Coin Legends, dar mai e și cealaltă grupă, bă, frate. N-au cum să intre, că nu intră doar toate, nu intră 5 de aici. Ce aveți? Că dacă bat NaVi acum, NaVi o să aibă ranking mai bun decât Koi, 100%. Nu are treabă, nu cred că au cum să intre Koi. Sincer, că mai e și cealaltă grupă. Ce aveți? Mai sunt Spirit în cealaltă grupă, Vitality, Mouse, care și au ranking-uri bune și poate să ducă în Legends direct. Deci, nu știu ce să zic, mai complicat, e mai complicat să ajungă Koi în Legends. Pentru că voi nu luați în calcul cealaltă grupă. Percent still for NaVi because they're just one step away from doing it. You don't want to fall flat and somehow have to play a third map for no reason at all. Just close it right now, right here, and make their way through. Get the stickers. 4 de aici, 3 din grupa aia, se are ranking-ul cu ăla din grupa ta, nu și are grupa... A, se duc 4 de aici? Ok. Ah, ok. Nu știam asta, credeam că se iau... Zicea cineva că gen se ia după Valve... A, deci Valve au considerat cum ar veni că grupa asta e mai grea, nu? Sau cum? De-au trimis 4 de aici și 3 din grupa B. Deci, practic, teoretic, Nexus are grupa mai ușoară, nu? BO3 opted to start on here. It's a difficult one. It's a very T-sided map, but we'll see if that's where they decided to go. Yeah, assume that it's going to be the case. Will be. Da, mie nu mi se pare până grupa mai ok. Flashbangs, a single smoke on NaVi. So a tiny bit of utility to work with here. It's not really that impressive. Dacă iau NaVi mapa 2, cred că o să aibă din tanță o pauză destul de ok. Dar USP-ul nu, Mihai. Și GL. Să aibă o pauză ceva, pentru că nu au avut pauză foarte... Adică au avut o zi, 2 pauze, toate zilele astea pe care le-au avut de când a început anul. Și ei nu joacă la Blast Showdown și cred că să aibă câteva zile pauză și pe care te pregătirea pentru Major. Bravo, băi, wonderful. That is so brutal. That smoke is wild. Like you have to second guess yourself. Do we want to run through this? So one player's gone through. Like it's a little bit awkward, and they don't get much done at all. BO3, 4 versus 1 for Danitz. He doesn't have a whole lot to work with here. It helps so much that Wonderful can turn his back on the main entrance into the A bomb site and just focus on what's coming from the composition behind him. Yeah, so 1 versus 5 for him. He's got 1 kill at least, but all the work still ahead of him. 40 seconds, looking for a headshot. Great work right now. Lasă-o că vedem care sunt Legends și acum să anunț. Just get a sense that you're going to get warmed up a little bit here. You had a very rough beginning to the first map, so whatever you can do at this point, even if you're probably not going to be winning this round. The bomb's down and they're all just waiting for you. Nice. 3, 2, 1 and a peek from now. Bravo, Valera, harta ta aici. They were counting out the seconds there. And they'll win the pistol round, opening up Anubis. Which is bad news. And no bomb plant.
Imaginează sticker cu amcal coi big. You kind of just win either way because you know Se you've got a referă strong două line in echipe în challenge second, but stage they've din got grupa nowhere A și near 3 the din grupa plant. B. Wonderful, takes them down. You can see it's a lovely setup in towards Ah, this. ok, adică da, adică se numai, da. Am că vedem, oricum vedem, o să se anunțe la un moment dat. După ce se termină grupul, de fapt nu se anunță astăzi, în funcție de rezultatele de mâine, o să vedem dacă scoi la Legends. Ar fi bine să avem de român la Legends și aveți. Ar fi tank. Just a really interesting kind of approach to Counter-Strike. You haven't seen a map like this before. I think it provides a lot of interesting Dar ce te-ai mințit? Tot chat-ul, numai toată lumea a zis că se ia în funcție de Valve ranking. Ideea e că, bă, înainte era super simplu, că era acolo la hâlțâvâla când se califică, unde apăreau acolo standings-urile și acum n-au mai pus asta pentru că încă nu s-a pus evenimentul sau nu vă dați seama care. Dar las că o să vedem noi. Vezi că și simulatorul ăla a mai dat niște erori, de-aia zic că, de ce simulatorul ăla, da, simulatorul ăla ne-a și păcălit la niște meciuri la un moment dat. A calculat greșit, deci mai bine așteptăm oficial să vedem. La NaVi, cred că orice ar fi, la ce era în cau, cred că se duc 100%. So here's that information play. It's going to get a bit more than he bargained for. Only the one kill there for him. Gives up an MP9, not the end of the world. Any stretch of the imagination. JL, top and middle. Well, at least they're doing a good job, like baiting out the utility on the CT side. If they can get one more kill, I would say they've done a pretty good job here. 39 seconds remain. They've recovered the bomb at least. 4 on 4 for now. Împărște puțin meciul, că mă duc la magazin. Hai, Robert, du-te. Cât durează, bro? 3, 4, 5 minute sau cât? Lying in wait. M4 in hand. Pretty much guaranteed kill for JL. And Lexi B. As this round Să nu planteze. Da, nu-i lasă bit aici, ca o mănâncă bit. Fun with a bomb plant here for BetBoom just to try and make things a little bit more impressive in the next round. But they'll have the AKs at the very least, so they have something to fight with. But NaVi quite comfortable at the beginning here. Again, a 13-4 victory on the on overpass, which was picked by BetBoom. I doubt if things are going to get any easier. Second map is Cu ce te ajută dacă ajungi direct în Legends, treci peste o etapă? Da, treci peste o grupă de 16 echipe care e grea, îți dai seama. Și plus că ai asigurat top 16 cum ar veni. Posibil, ajungând în Legends, să prinzi, să fii și în cutia aia în care sunt echipele mai bune și cutia care ți aduce mai mulți bani. Pentru că fiecare capsulă de aia, cu cât ai ranking mai bun, fiecare capsulă de aia îți asigură un income mai mare sau mai mic. Depinde de fanbase-ul echipei, depinde de câți bani, că acolo nu e garantat. Mare parte dacă ești în capsulă cu o capsulă G2, NaVi, FaZe, nu știu ce, toate echipele astea bune, îți dai seama că aia cred că o să fie cea mai cumpărată, dar nu e regulă neapărat. Chat, încă 200 de like-uri? Ar fi păcat să apară ecran negru, nu știu, zic și eu. Ar fi păcat să apară ecran negru, să nu faci 5.000 de like-uri. And see if anyone's home. Oh, missed the grenade, unfortunately. Yeah, I'm surprised that he's taken that long to line it up as well because he could see second guessing himself. I don't think he knew it 100%. No one was covering main, right? De la top 8 jocurile speciale, da, da. They could have been walking in behind him, so I was getting a little bit worried about that one. Trebuie vorbi la producție, da, l-am sunat pe Sărane, să oprească un pic meciul. Good catch, NaFi. Able to take down JL. He does take a face full of bullets, but it's from an MP9, so he's still going to be doing all right. Advantage, BetBoom. Haven't said that many times in this series thus far. Thought that'd do more damage, the grenade, but doesn't quite connect. He's got another one, though. Okay, that one certainly did. Landed in the skull of Chiron. I think he goes down here. Double kill for him. On for the triple. In the flames is Siren. Bravo, bă! Bravo, băi, căbaniu, NaVi! Frumos, frumos aici, s-a băgat bine Alexi la trade, frumos, mi-a plăcut. De ce râzi, JJ, că Serrano încă lucrează la PGL? Nu pot să cred că avem aici de-a lui NaVi fără să transpirăm. Ei, bă, Aspacardinu trebuie să fie prezent. Aspacardinu trebuie să fie prezent. And the main force of the attack is coming through the dark position with three people. It's just devastating to be grenaded that hard, right? Double HE into a Molotov. Ce e asta, mă, Păcut? S-a băguit hoodul sau ce s-a întâmplat? Ce e asta? Ah, lol, băguise. Se băguise hoodul, n-ați văzut, avea Alexi 2 cu 55. Nu înțelegeam, avea 8 cu 50 și eram, ce se întâmplă, mă?
Unlikely to win this one, but it all starts with these sort of opportunities. The one digs had to connect to stand a chance, and anything but 5-on-3 in the blink of an eye. Yeah, it's just getting hard to come up with a plausible storyline. You know, some way to find a way out. 30 de secunde, bine? I'm sure the feeling is even more suffocating from their side, because every round you have to tell some kind of story if you're an athlete about like, how do we do this? Like, try and spread out, look for an opening here, but you're getting nothing to work with. If you're NaVi, I mean, I think you're right. That one round where they got the opening kill, at least, it's one of the few rounds where they've actually had a bit of a lead to build something on, and they still really couldn't. Bit here, very tight angle to be holding, but even as they get the kill on him, be lucky if they can still get the bomb plant here. Ooh, grenade, okay, there's a little bit of a late nade. It killed him and the chicken both. The other chicken you could see shaken, understood, you know, shell-shocked from the loss of his teammate. Another round, Henry, 4-0 in their favor. Look at him. He's digging the grave already. The other chicken just went boom. Oh, you do hate to see that. Rest in peace, friendly chicken. Hopefully see you at the major. Remember that guy from way back in the day, the friendly chicken that would invade the VP games? Yeah. Look at this. Oh dear, 4-0. Chickens are doing about as well as Bedboom are right now. Yeah, in terms of frags, yeah, about the same. 0 on 2 players, 1 for Siren, 1 for NaVi, 6 for Danitz, but they've mainly been kills where he's just trying to stay alive. Yeah. So 4-0 on the most T-sided map we have in the pool landers. This is not boding well whatsoever. We're waiting for them to show us. We can only theory craft it so much. We're waiting for Bedboom to pave the way. 4 rounds on the CT side's already like a pretty average half. You can make this game work. Now they've still got 8 to work with. And no signs of life just yet for Bedboom. This series has been tragic. Overpass, they didn't even turn up. Won the pistol, got a 3-0 start, and then lost every single round in the follow-up. 13-3. Zorte bravely challenges Wonderful, actually catches him out of position. Do it again. In they go, yeah, just get in there, boys. We've got an advantage, let's use it. Yeah, He saw the grenade and he just went for it. Sorry. Tries to bait them in. He was ready, Alexi. He wanted to see if he could go do it. Ima forced out from the Molotov and he's dead as well. I don't mind that. Sorry, v-am pus pauză un pic, ați ratat o chestie. B-main entrance. Alexi 8. Collapse on the bomb site. Ai revenit în 143 de secunde? Ok. Something working in favor. Ok. For Bedboom. JL might have to save this 8K as well. The money's not amazing. He's looking to see if he can recover the AWP if possible. Oh, spots one. Not sure if he was spotted in return. It definitely will be now, Kyron. Doesn't miss the shot. First round posted on their T side. Money's going to be pretty compromised now. Probably could consider an eco. I'm going to have a look exactly where it is. I've got to say, like, that kind of follow through, that's what you want, right? A kill, and then you just go for it. Like, don't overthink it. Don't spend too much time. It's not worth it. Just go straight for it. So it's actually better than I thought. They've got 3 rifles, an MP9 and a Deagle. There's an argument to be made. You've got such a good star here. You could take the full eco and have the full buy, but it's actually pretty good. You don't want to let the economy swell on the Bedboom side. If they can answer back now, that would be great, but don't have the luxury of the wonderful orb. He'll be down to the M4A4 this time. Alexi B will join Emma near Darkroom as they're smoked off to kick things off here. And Zorte, like it worked before, let's give it another crack. AWP, same position. Wonderful, going to give it to him again? Yes, indeed. I'm not sure why. Yeah, especially when he doesn't have the orb on the other side. Probably not worth it, but again, Sortis, he's kind of been the light for the team for at least on overpass. He was the one doing a lot of the work. Ooh, gotta be careful you don't get run down here, and he will. MP9 and even jumping around the corner. It's a shot. The smoke a little bit late maybe, but the shots are still coming through here. 2 versus 2 now. Siren having to pause for a minute towards the dark room position. He's gonna get smoked off. NaVi coming in on the other side, and Alexi has to maybe fall back a little bit, try and see if he can call in his teammate. Oh, they're going to double up towards middle. Yeah.
O să rămână ăștia apăsați ca utilități să-i verifice după. Dau un smoke și... A, nu mai am molotov, nevermind. Ne voi smoke pe camera, ba da, nu prea am loc aici să mănânc sub... Ar trebui să mănânc sub microfon și nu prea am loc și mă dau mai încoace. NaVi trying to set it up. Yeah, he knows what's coming here, and yeah, just seeing if there's more than one person. But there's 25 seconds left. Bomb on his back. He's just following. Oh, it got real spicy there, didn't it? Oh, wow. Uitați-vă la Siren și la limba lui Siren. Uitați-vă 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 la limba lui Siren. Nice, bravo, bit. Opportunity, Siren can't convert it. It's a scrappy round, but one that NaVi win. They find the AWP as well. Really cool finish there. Bit just making sure he guarantees the win, but Nafani, Spidey sense tingling. Knew something was afoot. They go down 5-1, but bear in mind they had a very convincing win in the previous round. They do have enough for a bye here, but what great work this was. Will actually be an Imma. Kind of damage, and then calm and composed play here. Bit, veterans of the squad, getting it done. 5-1 here. Need to win this bet boom. You go down 6-1 and have another eco. I would say this is already GG on the CT side. Let's have a look. Imma. Not sure what he's up against here. There is an AWP on the field for Betboom. Force in the hands of Zorte. He's 2-6, but he has found opening picks back-to-back on Wonderful. Yeah, those two kills are really huge, right? So just keep doing that. It's going to be absolutely fine. Just if he can find more openings, even if the overall kill count's not that impressive, it should still be quite impactful. De făcut. Am molul acolo, n-au cum să intre, după dai smoke și când trece molul, e băgat. They've got the potential split set up for it. Just waiting around. Trying to put some more pressure on the middle, as you can tell. Putting up some smokes deep in there, and a Molotov on the other side of Dark, so we'll put some pressure on NaVi all of a sudden. 50 seconds. JL hiding out. I think they were hoping that he was going to be behind the smoke that they had put up. Again, just a fadeaway headshot from the MP9. It's so much damage, even as Chiron and Siren are trying to get in there. That's a good shot. That needs to be able to pick it up, and suddenly it's a 2 versus 4. Really good work from Bedroom. I thought that damage, especially with the MP9 backtracking, was going to be enough, but it wasn't. We said it was a must-win round. Imperative. They kept players alive as well, but done a very good job here. There will be a save. One for AWP with the AK-47 as well, but funds will be low. It's forced by territory. Banii mai mult, Ahmed, banii. Hold on to their weapons here. So well done to Betboom. Like you said, a must-win round. Be bomb site. Up for debate there. There were 3 CTs lying in wait. They had a nice setup, locked them out with the utility. But in terms of straight-up duels, it's Betboom coming out on top. Want to guarantee the round there, and NaVi do hold on to the 2 saved weapons. Chiron trying to rally the troops right now, trying to keep their head in the game. It's been a very underwhelming performance thus far from Betboom over past. An absolute horror show of a map for them. Starting to come to life here. It's starting to bounce back as we take a tactical timeout on the CT side. Chance for NaVi to divvy up the cash, work out what they can buy. They will be forcing into this one. They're going to drop an MP9. And they can drop another as well. It's going to be down to Wonderful. He might have to dictate the pace of this round and look for picks himself. Zorte's caught him off guard a couple of times now. I'm curious if Betboom keep pushing the B-bomb side, if eventually NaVi will feel like there's an opening for them to push A and sort of push out into the river on that side. Because they definitely have the people over there. Like they could be sending bit in to try and do that. Uite, pentru cei care întrebați al cui uitați-vă repede acum în freestyle, vedeți? Sub scor apare acolo Overpass 13-4, picul lui Bedboom. Și acum se joacă Anubis, care e aleasă de NaVi. Și deciderul, dacă va fi nevoie, este Nuke. Deci hărțile pe parcursul PGL Major-ului o să le vedeți aici. 5-2, but at least they're getting some rounds on the board here. Remember, they got 4 rounds on the opening map. Oh, I'm sure they certainly remember that outing. Deja se pe live când NaVi joacă stând pe spate, poți citi chat-ul. Păi dacă sunt meciurile legere, normale, ești de bun, e și chat-ul pe spate, se întorci pe spate. Dacă nu e meciul leger, mâncați-și gura ta, ce ai? Orb has been saved though. Speaking of AWPs, we've got Zorte towards middle, flashbang over the top. Does give up the fact they have mid presence here. JL needs to be on high alert. He can hear them towards those double doors. Molotovs deployed. First kill. Not coming in just yet, but JL doesn't want to pull the trigger.
until he has a chance to actually find a frag here. Flashbangs will come through. He's in a lot of trouble now. Can't get out. Very effective flash. Even better though from Bits. Maintains it. So a neutral 4-on-4. Mamă, se duc B. Good grenade setup. I mean, the flash is there. Couldn't have been any better. Da, nu știu ce să zic. Baftă Mihai la B aici, sau? Văd că vine Alex. Da. Mai am un smoke. Ar putea să-i băghidușească dacă țin bine de smoke-ul ăsta. A venit și beat, nevermind, sunt ok, au citit bine. Sunt bine aici, trebuie. Strong smoke towards dark. They want to push through it. Măi, se duc chiar mid, mă. Trying to flush out any potential players in jail. S-a băgat la bestia info. Right down below them. If he's just looking one more time, there it is. Quick burst to take him down, but he's not aware that there's someone out here. Well, he knows there's an A split now. Oh, or is it? Oh, I don't think they know where to go. It's Chiron with the bomb, and he's outside B right now. Great position from him, but he can't hit the shot. Siren, that's ridiculous. Era gata runda. Nu era gata runda, am crezut că pică bomba lor. They've got the bomb planted, no problem. Am crezut că pică bomba aici, dar nu era. This is such a confusing round. I swear, at least Imma should have been able to get a kill on Siren there, but doesn't turn out that way. Let's see what NaVi are looking to do. They do have the kit. If they're quick to get a kill, maybe they can try and go for it. Flash to set it up. You can see Bit would love to get put into play, but I think that's going to be the end of that little adventure. A third round for Bedboom. Okay. Not bad. It's chaotic, sure, but they're hitting some stunning shots now, and that's what this team can do. They've got skill and buckets and spades. Dacă un level 10 spamează meciul în clan cu level 4-5 și pe un loc mai prost, trebuie să ai dar. O să verificăm, dar nu e obligat, adică nu e obligație să treci un level anume sau așa. Pur și simplu, cum îi zice... O să verificăm și dacă se face ceva necurat, nu o să primească. Finally showing some resistance here on the T-side campaign. This was the moment. Oh, what a reaction that is. Yeah, because again, just imagine if Imma wins that fight, then their push towards the B-bomb side is going to be so much more tricky, right? He can go back into dark and hang out, and it's a very, very different round. But 5-3, man, it's a slow start for Bedboom on this map. Anders, I've got some bad news. Lay it on me. 3D Max have been eliminated. 9 Pandas will go to the 2-2 bracket. We have to say goodbye to the French. I do kind of like that 9 Pandas team. I actually think they're a really fun team to watch. Although 3D Max, like the trying to see what the French Counter-Strike team could bring us. Would have been really cool to see them at least have another shot at it. But they lost 2-1 to 9 Pandas, and Seized is one step closer to playing at another major. It must be about 5 years since last time he was out there. Unde e Wonderful, mă? Pe mid. Mamă, dacă vine Wonderful suficient de repede să-l omoare pe ăsta. This one coming to its conclusion unless Bedboom can really start posting some success here on Anubis. Up against the wonderful AWP. They're going to descend the USPs out as cannon fodder, I assume? Yeah. Just go for it. Got the AWP. Bravo, bă! 2 for 1. They lined up for him. A headshot. And Chiron standing in the way too. My God. So there's guns that are available. Nafany knows they're going to try and fish those out of enemy hands. Do they think Wonderful's rotated? He spots the hand of one. Lucky to be alive. Nafany will punish the fact that Bim only has the pistol. There was an opportunity for Wonderful to get his third. Looks like the round should be all said and done. I can't see a setup that saves the day here. Unless Wonderful hits that shot. Wow, uite ce timing au, lol. Who catches the player with knife out. It's an absolute gift. And with 25 seconds remaining, Nafany has lost all control. He does bring it back to a 1 versus 1, a fighting chance now. Could go either way. Wonderful with the kit. It's going to be a B plant here. What kind of plants he go for? Right on the corner of the bomb site. In terms of utility, Wonderful's got a single flashbang coming in through the temple. Nafany's got his work cut out for him. Tucks himself in behind the pillar. Good shot. And it's a huge round. Good recovery. Sure, it was close, but sometimes those shots will land. The clap comes in from Wonderful. Gets himself a third. Mamă, mi se pare că au pe un NaVi. Au fost așa. Money still going to be a little bit compromised, but Wonderful gave them a fighting chance there. Monitor de 2500 de lei cu 2 pixel mouse, l-ai păstrat sau direct retur l-aș da. Înțeleg că l-ai păstrat, gen, zici că nu sunt deranjanți doar ca că ți-le dai retur. L-aș da retur, sincer, că poate apar și alții, cine știe, poate pe lui n-ar trebui, adică dai 500 de euro pe monitor. Trebuie să fie 10 din 10. Așa îl dai retur și dacă nu îl fac și
Dacă îți dau bani înapoi, îl cumperi la prefurbish mai ieftin măcar, știi? Adică eu aș da retur, sincer, personal. Dar eu am și monitor de rezervă în caz de ceva. Adică, na, pot să pun un 240, un ceva. Uite ce se întâmplă, relaxare un pic. Am neapărat relaxare, că am jucat bine, dar... Uite point-ul ăla, l-ați văzut? Lol. And they're bringing the bomb back towards the B bomb side. They've sort of realized that this is the place they want to hit. This is where they feel a lot more comfortable. Emma? Not quite on the mic yet. There we go. Sort of saying, yep, there are a lot more grenades following through. I'm starting to feel the pressure a little bit here. Deep Molotov to try and slow them, and he's found a gap in the smoke. He's pushing through. Alexi following it up in a huge double. Merge! Nu e frumos, dar funcționează. They just come barreling through the smoke. Cred că au vrut să bage așa cumva invers și s-au luat în braț. Nimeni a vrut să-i tragă lui ăla în partea dreaptă și Alexi la stânga, dar cumva s-au luat în brațe. Nu trăgea în el, adică mă rog, cred că a tras un pic, dar se gândea că eu nu pe platformă. Au vrut să se bage unul așa, știi, dar au nimerit-o. Bă, chestiile astea nu sunt frumoase, dar funcționează. Este important. They will have enough for a nice strong buy. You're going to see AK-47. Asta e important, bine? Don't panic. Opening picks. He hasn't got a ton of frags. He's got 3, but don't panic, man. Seems to be a new opportunity for BO3. Don't panic. See that execution coming through. La pupatii mei, la. Really fight back. Brutal retake, leaping through the smoke. Versi de follow. Lucky, versi de follow. Mersi mult. Dacă sunteți noi în chat, mersi de follow. 5.000 de like-uri, să rămână mult de tot. 4 seconds of a player taken out of the equation. Yeah. Twist the knife. Uitați că mâine mai avem 3 best of 3-uri, bine? Și să vedem care va fi ordinea. Eternal Fire. Sper să califice și un Fnatic care merge. Alexi pe e-mail? Ah, ok. Let's have a look. Gotta find a way to keep this in their hands, at least tie up the game and make it 6-6. That would be Runda asta au 4 și pe probably quite hard to win the second half behind it, but it's going to cut out a little bit of map for them to play with. So what's the plan? We've got 2 players outside of A main. Defensive setup for Bit, who's patrolling middle, wonderful turret towards the A tunnels themselves. It is going to be the split. Zorte gets himself tucked in huts. Sound cue is a bit awkward. PGL ăsta cât de spate au lăsat tot middle. Might as well give it the fact that they're now. O să facă pick amândoi aici, oare? Flash de la Wonderful sau? By his side. Great shot from NaVi. That's just what they needed here. Makes things uncomfortable. JL, who's going to be leaving. Poor old Wonderful isolated here. They need to act. They need to work out how they can assist him. They're trying to just drop utility, a rotation from the beach. And that's a big miss from Wonderful. That might be the round unless JL can find multiple kills here. Not going to be the case. Can't handle the spray, and I think they have to save their weapons now. Safe pentru ultima. Oh, this looks like one much more controlled and patient round coming out of bedroom. Even if they got in some of these fights, they really slowed it down. They really made sure that everyone in position. Much less chaos than some of the previous round. That's kind of cool to see them all do this. Interviul lui după calificarea asta fără emoții. Stai că nu e gata meci aici. Bunny is just practically non-existent for NaVi. Great chance for the underdog team to claim a 6th round. At the very least, it's not a lot. It's not. We're not going to get super excited if they get the 6 rounds, but I mean, it's still better than it was in the first map. Oh, absolutely true. Well, there it is. Nice A split coming in from BO3 there, slowing the round down. Cum e găina asta, mă, frate, mă? Key positional control, and NaVi with a show-stopping. Am cu băieții de la G2, am ieșit seara să beau și s-au calificat 3-0. Yeah, go for it. Don't hold back, Henry. Make it a good one. E bine, mă, 6 pe CT, ce aveți? E bine rău de tot. Shouldn't have said anything. Oh, that's so frustrating. All right. E bine, 6 pe CT. Hai cu 7, hai poate acum să vedem ce play fac. S-ar putea să se bage undeva peste ei mei. Ok, singurul cu S ăsta o să merge-uri, ia să vedem ce fac. Poate se bagă la B, poate. Honestly, 6 rounds on the CT side is pretty brutal. It is. Regardless, if they can steal one away and actually have 7. Be a nice little gut punch to BO3 to close out the half. It's already been successful here.
I'm still curious about the fact that they never tried to push out of the A bomb side. I was expecting for them to try and do that I guess at least once or twice. The majority of the time they've had wonderful there with the AWP, and that's usually rock solid, but we'll see if this B finish has got any legs to it. They're up against the scrappy SMGs. JAXYYYTV, bit of a master with this weapon. Doesn't want to go down with no utility. Oh, the flash is so good, but he doesn't swing on it. Yeah, maybe could have smoke up on top. NaVi in these entries has been wild. It's been very impressive. Wonderful's down. Imma, they know exactly where he is, so they could fight him. They could just Molotov him out of there, and they don't really have to deal with him just yet. JL, it's a lot of damage, but I don't think it's going to be nearly enough here. Bits making the jump down, and they're going to find out real soon. There's nothing really for him to play with here either. They can keep grenading him. That's one smoke. They have another one even behind it. They can keep this up all day. Bad Boom finding 6 rounds here at the opening half. It's still quite far from being a successful first half, but I don't know, it's something to play with. I'm not going to count them out just yet. They've been warming up into this one and putting in a lot of effort to try and make this one work. Bit, he's lost. I don't think he even knows how to get out of this point here. And the bomb is going to tick away and just take everyone with it. 6-6 as we get into the second half of Anubis. Yes, indeed. Gata, scot votul Getting there, slowly but surely. Yeah, I mean, obviously, win the pistol round here. This is where the real hard battle is going to be for Bedroom. If you can win the pistol and have a bit of a good start, then we can restart the conversation about them picking up the map. I want to have that conversation now. I think they've done a pretty admirable performance there. I mean, I like what they've put down and towards the end of it. Like, it looks like okay. Well, just because we know it's not a great map for them, and they had a rough start. They were down 0-4. Chiar dacă bat NaVi aici, asta o să fie ultima hartă și mâine o să le vedem din nou de la ora 1 să vedem toate echipele calificate din grupul ăsta, bine? Put on a pretty convincing performance. NaVi, the entries as well, love that. Taking matters into his own hands. If Kyron's not going to deliver, NaVi will step up. După care duminică pauză și continuăm de luni. Kyron down at the bottom of the scoreboard. NaVi in double digits there with Danitz. Says NaVi that impressed the most. He's got a lot on his plate. Difficult map for them. She said pistol would be idyllic up against the NaVi setup here. P250 for Wonderful. Pretty fantastic. Joacă Spirit luni. Luni când începe grupa lui Nexus. Suggest the B finish. Mâine mai avem ultima zi de aici, duminică pauză și luni. De luni Nexus, da. Nexus joace 2 meciuri luni, Regali la fel cu OG 2 meciuri, Gamer Gen la fel 2 meciuri. Duminică clip, bă, sper, mă, nu știu, că pana mea am pus un clip și mi l-a dat... Trebuie să-l analizez, că mi l-a dat ăsta, mi-a dat galben pe el, nu știu de ce. Să văd, mai analizez un pic să vedem care e faza. Kyron by the basket, Zorte and Siren to bait him in. But no one home. Bits is just going to try and suggest they might be coming this side of the map. He's got a flash as well. He could just flash in towards A main, make some footsteps here. We'll see if that's the case. He's waiting for the rotations, which will come. As soon as he smokes deployed, watch for Kyron and Zorte having to move. Bits will join them. Mamă, singur, be, bun rău. He's not watching those pushes. Then now, watch the minimap. CTs will have to react as soon as those smokes bloom. Yeah. There it is. Now they're on the radio and you can see them pushing out of A main. So they're going to be coming through the middle. That is one hell of a shot with the USB. Need a quick bomb plant here, but they're just lining up to fight. Why are they doing it? 3 clean kills coming through. That is magnificent. And Bit's going to be going down. My God, that was clean as you like. Imma going to be walking away into the smoke here, but any chance of defending this one is done with. My God, that is sickening. That is disgusting. I don't even know how he gets that sequence in his favor. 3 one-taps. And a round where it looked like they had them under lock and key. The thing is, NaVi don't even need to do anything, right? They just need to plant the bomb. Why fight him at all? Just leave him alone. I don't know, but he'll take it. Just ducking and weaving. First one, fair enough. And everyone wanted a piece of the action. JAXYYYTV, they get the bomb planted at the very least, but there's the pistol victory. Mamă, ce ai, mă, ce l-au tras la pistoale, n-au avut nicio șansă, ești nebun. Mamă, nicio șansă n-au avut la pistoale să mor ce l-au tras. Acum trebuie să ia păterul la joacă. Wow, okay, surely that is going to get the team fired up a little bit, right? That's something that will
make you believe once Hai, again se that bat we aici actually have a crack at this one. Hai, se bat aici, se cumințească. 14-8, so really great work from him. Not just in the pistol round here, but throughout the map, he's been accumulating some kills for himself. 1 round lead for BetBoom. We'll see. Again, I think the desk were talking about it. It's been a long time since BetBoom have had any victories on this map. If they could do it here on LAN, trying to qualify for the major in Copenhagen against NaVi. Bun. That'd be so shocking if this is the map that they're finally able to win. Rău de tot. Hey, it's looking pretty good. The all-important second round force buy for NaVi. They've got decent map control, but you can see CT's absolutely fine giving this one up. Bravo, bă. B, always such a nuisance. Siren Bravo, bă. needs the double kill. It might not be worth going for this one, Anders. As we always say, losing the second round on CT side is actually worse than losing the pistol. You might just want to hold on to your rifle. I don't think you even consider going for this, because you're going to have no money. It's been busted, and nice work from NaVi bouncing back, tying things up. Uite ce arme au salvat și ăștia totuși. Au salvat 2 în 4 și un famas. E groasă. Dar bun asta. Dacă trec de următoarea, sunt bine NaVi. Harta trecută, fără emoții, da. A fost 3-0 pentru ea și au bătut NaVi 16-4, ceva de genul. Nici PGL, oricum luau runda indiferent. Adică luau runda, făceau trade, că erau și Alexis și Med din con. And that's NaVi tying up the game for BetBoom get a chance to do much here in the second half. But they will save the 2 M4s and the FAMAS, so that much is at least going in their favor. So I guess that's that's what they have to rely upon in the next one. Keep the weaponry going, make it dangerous. 13-14 ani, mără 15, scuze. That's all they can do. No choice. But the fact they saved 2 rifles there. Am impresia sau nu ratează foarte mult ca pe o... mai ratează și la ce vreți, la început. Tot mi se pare că joacă bine, adică... Are cel mai mare rating de la NaVi overall și își face treaba bine. Mai ratează, își trage uneori. E în perioada de acomodare, nu putem să îl criticăm prea mult, adică... Și mă rog, de bine de rău a intrat într-o echipă care deja avea multe chestii care erau puse la punct față de începutul echipei, deci e ok, o să fie bine. Here we go then. Very important round. Can't stress that enough. BetBoom give this one up. Could be a swift finish here for NaVi on this T side, their map pick. What have we got? Zorte, MP9, spotted and dealt with. Trade potential here, but unable to find it. Wonderful. Not quite good enough. 3 versus 3. They know Siren is tantalizingly low, though. He's got to do something. He can't just sit there and main entrance, have to get in the smoke or something. Kyron, pile up, wants to go back up his teammate. There's NaVi pumping the brakes, waiting for them. Smokes to dissipate. Nice flank from Danist. Big kill, bam up. They know that Siren's low. It's all down to Danis to try and save the day here. He can suddenly dismount. No. Oh no, he gives it up, but he gets the frag. That's the bomb. They're gonna have to go back out there and pick it up. Grenade right on Touchdown. Top. Oh yeah, absolutely. Siren, I mean, he played it so well, but yeah, that is a bit of a smoke there. They have one of their own. I don't think it's gonna help them just yet, but yeah, send some shots through. See if you can do something here. Give Danis the advantage here. That grenade gets a kill. Oh, yes, it does. It's another touchdown, and now a Molotov to buy even more time. Running the clock down low on this one. 14 seconds, a flash around the corner, but Lexi's surely dead. Then it's with a beautiful flank coming in. The smoke, the HE, everything to really put the pressure on. I can't believe by courtesy of a fantastic flank coming in from Danitz. He barely turned up to the first map, so to save the day here, that's important. Keeps morale high. They're starting to believe now. A avut timing cel, mă, că s-a uitat în spate. A avut timing. Imma. Some nice grenades. But as soon as that bomb goes down, front flip didn't quite stick the landing there. Judges aren't going to be too happy. And we are going to see Kyron is trying to keep the morale high. A avut timing cel, mă, aia asta. Dar sunt bine acum. So, forcing into it. It's actually not too bad. They still have rifles. That last round highlighted something else, which is going to be, which normally is a big problem for any team facing NaVi on this map, is the fact that Bit is such a menace over at the A bomb site. Like, he is so good at taking fights towards A main that I've seen a lot of eliminare nu e de calificare, a 1-0 NaVi.
just this alone. So I'm sure that we're going to be seeing a lot of those fights A coming bătut out from him. 13-4 pe prima hartă și acum zicea că nu vezi. He's walking that way. He's like, yeah, I want back. Now, this is the round. If BO3 can convert this, Anders, we really do have the conversation for a third map. NaVi. True. It's been so good. Gets a double kill. That's tragic for NaVi. Looked like he was out of position, out of luck. JL saves the day. Oh, that's a wild swing from Chiron. Bravo. Oh, damn it. Gives him a fighting chance at least. Zorte thrust it into a 2 versus 1. They know he's been on this A side of the map. It's going to come down to a really weird... Oh, he's got a kill. It's guaranteed. Right then and there. 1 versus 1. Yep, keep the AK out. Wonderful, but he can't find the shot. Zorte able to get it with the Bă, dar câte timing-uri mai au ăștia în care merg pe shift în spate, ești nebun? Câte timing-uri mai au? Oh, these are good. It looks like a third map. That was their force. They had the picks required, and it comes down to a 2-on-2. Bă, dacă e posibil 2 runde, amândouă la fel, ești bun cu timing de ăsta, se întoarce cu spatele și se bagă ăla. Even though it was, cum să laudă beat, că s-a băgat pe shift, cum să laudă? Zorte closes it out, 9-7. All good, all good. Now. Things starting to get a little bit worrying out there. NaVi might not find a 2-0 after all. Has to be double digits. I don't see any other outcome here in this particular one. It's not even just that they're winning some of these rounds, it's the fashion in which they're winning them. It's taken everything. FAMAS versus AK. NaVi had a double kill to open that one up. They've really had to dig so deep to try and get some of these rounds going in their favor, but they are doing it. Să scoată o armă două aici. Yeah, go hunt a little bit, it's fine. This is going to be one of the easier rounds to win. Rest are in the middle. And NaVi taking a couple of bullets, but he's got some backup here. Real long range, so no issue at all. They don't lose a single player. Siren with 3 kills, BO3 up to 10 rounds. Yeah, they're the ones in control here. Dacă pierd acest best of 3 să eliminați NaVi, nu e? E de calificare, nu e de eliminare asta. Getting into the nice Bliat territory. Yeah, absolutely. Yeah, we've already Galulu, bă. Galulu. 4 Galils. AK in the hands of JL. Tactical pause. It's starting to slip away out of their grasp. Mai țineți minte de spacardinul ăla de villain și overpass? Aduceți și voi dacă vreți. Pretty lackluster. It's been unfortunate. They've had plenty of opportunities to convert some of these rounds, but BO3 have been incredibly tenacious. NaVi, great performance individually. Stars around him starting to clutch up, win out. A couple of 2v1s have slipped by the wayside for the international roster of NaVi. Blade will chime in. Au bai, ok, au bai mai buni și pe lângă asta și bonus, adică, mă rog, Siren are 4100, adică dacă NaVi au runda asta, Bedmon cumpără runda următoare cu AWP. Trebuie să ia două acum NaVi, dar pana e T-side, adică ar trebui să-i bată cumva. Au multe runde cu care poate să-i surprinde sau n-ai voie în punctul ăsta să pierzi harta din punctul de vedere. Nu zic că e imposibil, dar ar trebui să-i bată, hai să vedem. All you have to do is find 3 more rounds like that. I'd be really shocked. I mean, I still feel like NaVi are just any minute now going to be spinning this around, but BO3 are making a great case for themselves. You got to give them some credit for what they're doing here. Ok, am văzut point-ul ăla. A real underdog team from what we've been able to tell so far. Nicely done, Chiron. Get yourself activated. Get another headshot there. Take it down, JL. 5 versus 3 to begin with as they absolutely fall short. S-au bătut rău aici, că erau doar 2 la B, dar au câștigat duelul și uite ce rundă au făcut. Third map looking locked in. It's going to be Nuke. NaVi again won't have the resources to do anything in the follow-up round. Aici uite și pierd duel cu Chiron. Look in their usual selves. They've lost their mojo. Unable to really do any damage to Chiron. Am fost rea ideea, dacă făceau trade pe Chiron, acolo era singură la B, dar hai să vedem, că merg toți 3 în con, poate îi bat aici, 3 la 5. A, dar are Chiron la Molotov, nice try, se-și bagă ăștia din A. Wow, se bagă ăștia din A, se bagă ăștia din A. Au văzut aici.
Don't block him in, please. My God, please. Well, now they know exactly where the last three players are. Even though he doesn't get a frag, like, it should be over. We've got 20 seconds. Like, Immers is desperately making his way back towards A. It's a pretty nice kill. I'll give him that. If they take down Chiron quickly, bear in mind he's 100 HP. Maybe there's something to be said. He gets an ace. Le faci Chiron, i-au omorât toți 5. God. Yeah, he's his own hype man at the moment. I can't blame him. Oh my God. Well wow. played. Chiron, that's more like it. Those are the sort of rounds we want to see from this young star. Very skilled and just more than willing to take these fights time and time again. There's no flashbangs, no nothing. Like, especially in the first couple of kills there. You could throw Molotovs those positions. Like, you can put more pressure on him. You don't just have to let him stand and fight Fac halb aici, pentru overtime, da. 11-7. No bomb plant for NaVi. They're back to Tech 9s here. Bă, dacă dau damage mult aici și iau runda, și iau următoarea rundă, adică să omoare 3-4 și să iau următoarea rundă, poate să facă overtime. Nu e problemă. So map point looks almost guaranteed. Smoke towards camera. Flash is over. Deep breath. It's Siren to defend. Can they alleviate all this pressure now? LexiB will get one. I think that's probably all he gets though. Siren will get a double, maintaining the advantage. This next kill could decide their fate. Wonderful, just trying to get the bomb planted, baits them in to an awkward fight, but Chiron comes out on top. Ah, dacă îi trăgea acolo, Mihailul ăla erau 2-2. In this second half. Ai. Nuke looks absolutely locked in here. I-a înjurat, nu știu dacă i-a înjurat, nu cred că. Nu cred că mai înjură nimeni după ce și-a luat Donk amendă, sincer. I-a înjurat rău, ok. Înțelegi rus? I really thought the amount of rounds they had in the first half was going to be plenty enough for them to pick up the map without even breaking much of a sweat, so they look a bit confused, a bit frustrated perhaps. Sure, it's not necessarily the strongest map for NaVi, this one, but I was still expecting a bit more. Third map in the cards here, looking likely even. They haven't really turned up in the second half. Like, I guess this has been unfortunate because they've had so many clutches fall against them, like 2-on-1 advantages. They just didn't have HP or the bomb falls in an awkward spot. They've won a single round here in the T-side campaign. It's just gone horribly wrong for them. They'll now need 5 in a row, which is certainly possible. This is the first real bite they've had on the T-side. It's been the war of attrition. They've tried to steal rounds away. They've become very close multiple times, but BetBoom, that individual skill, is stealing the show now. You're not going to see Zorte positioned, good flash, sends him packing. Yeah, pushed away for a little bit. Da, și mi s-a părut că s-a relaxat un pic. Nu știu dacă s-a întâmplat asta, că mi se pare că au avut noroc și pe Counter, mă, BetBoom ăștia. Au fost o grămadă de runde care au avut noroc și pe când erau ei tero și le-au luat. E runde de alea, la 5-2, la 5-3 runde cu 10, rămâneau câte 2-3, 10 viață și de-astea. Uite și timing și aici, de bun. A fost făcut să vedem această hartă Nuke Chat. Așa pare mie că se întâmplă, nu știu ce să zic. Prinde ăștia niște timing-uri, se bagă random, efectiv random, fără niciun sens. Mă rog, au sens să ia informații așa și prind pe ăștia full nepregătiți. Almost overpeaked the position, but NaFi, he's good for that kill. Alexi grenaded up, and there's 2 people on the other side ready and waiting, looking for one more shot, and will spray down Siren. Alexi doing great work. It's on Sorte to try and save this one and maybe try and bring it to a third map right here and now if he can. Oh, unbelieving. If the previous 1v2 situations are anything to go by, he pretty much has this one locked in. Wonderful, and LexiB, finally an opportunity to post a second round here on the T side. Bomb plant in the open. No further utility apart from an HE and a flash. Zorte has a whole belt full incendiary HE as he starts to encroach on the A bomb side. Needs to bring this down to a 1v1. High profile target going to be wonderful. Take him out of the equation early. Oh, that could be very difficult to deal with now. They're low. Yeah, but he needed that kill, I think. This is unfortunate. Oh, he almost had a flip. It's not far off. My God, I thought he maybe had it anyway. Mamă, mea. Dar oricum și acum, la runda asta, dar au murit 4, adică e groasă. E groasă, ești nebun, e groasă. That was the high HP play up.
This is what this man was doing to kick things off. Finally, fără emoții, da, stilul nostru fără emoții, bun. Took some heroics from the in-game leader, but Zorte unable to clutch this time. Is this an opportunity to break them financially? If they can take this round, money will be non-existent for the BetBoom squad. Zorte using this opportunity to peek the window down towards T steps. JL, I think he might be going down here. Indeed, Zorte perfectly positioned. Is that enough to get them over the finish line? It's a beautiful start, but here Bit back again. Hasn't had the level of success that I was expecting. Sincer, te încurci cu echipă de aproape tier 2, adică nu sunt eu jucător, dar nu sunt hater, burstfacts or hacks, bro, modul în care te-ai exprimat tu, adică darnaurile astea și zic așa, aroganțe cum ar veni. Asta să mă încași alții pe echipe de tier 2, n-are nimic. N-are nimic. Dacă pierd best of 3 e really sad. Dar back to the 2-on-2s. Zorte the AWP siren, MP9, no kids available here. And in they go, the USP doing all the heavy lifting, but now it has to be a huge spray. But not dar ce timing-uri, bă, incredibil, ce timing-uri, incredibil. It looked like they were done for after overpass. They barely showed up to their own map pick. Asta este, frate. Asta este. Bă, asta este. Hai să vedem nuke-ul, chat, hai să vedem nuke-ul. N-are nimic. Au luat un speed bumper. Au luat un speed bumper. Da, full random ești bun pe ăștia, full random pe Anubis. Dar ce timing-uri, e și acum, 2 la 2, full timing, îl prinde pe Wonderful pe Switch. Gen, mă rog, să vedem, poate tot ghionul s-a spart în harta asta, că prea așa aici, mă, și pe... Dar și pe, când erau Ethereum mi s-au apărut foarte multe timing-uri de-astea. Bă, ideea e felul următor, bă, am mai explicat, în punctul ăsta se poate întâmpla orice. Uite-i pe Falcons ăștia, da? Falcons, da, locul 7 mondial, da? Bă, Falcons, da, Snappy, Magisk, Madden, Sampaios, da? 1-3. S-au încurcat cu Amcal, au bătut Amcal. Locul 30 mondial, în best of 3, adică calmați-vă un pic că nu e chiar așa aici, bun. Uite ce sunt la mână 12 bam, uite, 2-3 runde de alea, a plecat. Așa de bine au jucat încât ți s-a părut că e doar timing-ul? Păi, am uitat la același meci sau ce? Cum adică eu sufăr că ziceam că toată lumea bate toată lumea? Păi, repet, Falcons sunt 1-3 acasă. Falcons care au pe Magis, pe Zonic în echipă, locul 7, semifinal la Katowice, este acasă. Și Navi la 2-1. Bine, au și traseu mai bun, dar asta pentru că au jucat foarte bine la close și au bătut 3-0 la close. Și au avut traseu mai bun până acum, da, na. Cine sunt Falcons, cine sunt Navi? Păi în punctul ăsta Falcons sunt mult mai experimentați decât Navi. În punctul ăsta. Dar de să lasă în piperea, frate, în piperea. Păi, bă, au jucat bine în meciul ăsta până la 6-0, după care au avut ăștia niște timing-uri, s-a făcut 6-6 cât a fost scorul la pauză, după care le-a tras la bucăți la pistoale și după au avut ăștia 2 runde 1-2 câștigate și s-a dus la balamuc meciul. Am mai avut și sorte la o rundă și alea o rundă și aia au fost 3-4 runde lejer, 3-4 runde timing, n-ai nevoie de mai multe într-un meci să câștigi, adică nici ăștia, credeți că sunt cărucioare și ăștia sau ce? Ai 2-3, adică mi s-a părut că au avut minim 2-3 timing-uri de-astea pe față rău de tot, plus niște runde în care au avut noroc când erau hetero și le-au luat. Vedem acum pe Nuke, nu știu ce joacă bedmul ăștia pe Nuke, sincer să fiu. Hai să vedem. 44%. A pierdut cu Eternal Fire, mamă, o Eternal Fire la 1, i-au bătut Cloud9 rău. Și astea sunt vechi deja, ea la compas și prezi. Și au bătut pe Enterprise. Nu par foc pe Nuke. Falcon s-au ajuns acasă, nu mă, ce aveau pierdut. O să plece, îți dai seama. Adică de obicei când pierzi la un concurs mai stai o zi și, cum îi zice, plece a doua zi. Deci Falcon să mai stea în seara asta în București. Dacă îi prindeți până oraș și să faceți poze cu ei și o să plece. Și zici de Mantu plus Stirson, bă, nu mi se pare o schimbare rea. Adică Stirson a fost un jucător rău și cred că îi ajută mai mult că vorbesc în germană, că e cu Mantu ăsta era un pic limitați la comunicare și cred că asta au considerat ei că a fost problema.
Plus că JDC ăla e mult mai experimentat, a fost și la mouse, mult mai experimentat decât Sin ăla, deci cred că au schimbat rol pe rol și ar trebui să fie teoretic upgrade și comunicare mai bună și roleplayer mai bun și sniper acolo, știi? Dar măcar îți vorbește, na. Dacă te califici contează 3-0 sau 3-1, bă, contează. Pentru că echipele astea două se duc în Legend Stage, adică fost, mă rog, Champion Stage acum, da, Legend Stage. Iar cred că două echipe de la 3-1 de aici o să se ducă tot la Champion Stage, adică se duc într-o fază mai avansată. Stați că mă bat la creație să vă fac un desen frumos. Nu, pe ei. Deci fiți atenți. Deci noi acum ne aflăm la RMR-A, da? Există și RMR-B. De aici se califică 8 echipe la Major, da? 3 se duc la... Nu, 4 se duc la Legends și 4 se duc la Challenger, da? De aici se califică tot 8 echipe de la RMR-B. E bun desenul, degeaba să feriți, e bun desenul. De aici se duc 3 la Legends, da? Și 5 la Challenger. Mai vine RMR USA și de aici se mai califică, nu știu câte echipe se califică, dar ideea e că după toate calificările astea, bune, da, se mai califică niște echipe din America, se duce sigur una la Legends, nu știu câte se duc la Challenger ca idee, dar sistemul e în felul următor. Ați înțeles de unde vin astea 8 echipe, da? Din America și din Europa. 7 din Europa, una din America. Stați așa un pic. Vreau să păstrez pătratele, că mi se pare că le-am desenat bine. Perfect. Mai. Bun. După care avem Challenger Stage. Le zic pe vechi că acum o să schimbe denumirea, dar să înțelegeți. Challenger Stage. Bă, frate, ușor. La Challenger Stage sunt 16 echipe, da? Dintre care se duc 8 mai departe. 8 trec mai departe la Legend Stage. La Legend, da? Aici sunt deja 8 echipe care sunt calificate, plus astea 8 de aici, de la 8C ăsta, da? 8C. Și de aici se duc în sferturi 8 echipe. 8 playoff. Deci contează dacă ai 3-0 sau 3-1, că te duci direct în faza asta de Legends. Mai scapi de o grupă de 16. Mă rog, eu v-am explicat pe Challenger și pe Legend pentru că ăsta era sistemul vechi. Acum au redenumit. O să se numească, în loc de Challenger o să fie Open Stage și în loc de Legend o să fie Champion Stage. Da? E bine? Merge? Cum e? Ai fost cumva parte? Nu e bine? Eu am dat pământ, vreau să înțeleg doar din desen. Bă, frate, desenul e ok. Da, mă, contează. Iar e important. Adică NaVi, dacă nu bat aici, e destul de nașpa pentru că o să mă joci o grupă de asta de Swiss și o să fie echipe bune, îți dai seama, și e greu, adică, na, așa ajungi direct în top 16, e altceva. Bine, cumva ai și avantaj dacă vii de la Challenger, cum au avut Gamer Legion anul trecut, uite. Dați așa un pic să... Sau stai. Blast Major. Challenger Stage și Blastul Mare. Cum a avut Gamer Legion data trecută. Gamer Legion au avut 0-2 aici la Challenger Stage, care acum avansă Legend Stage. Și, cum îi zice, s-au calificat, au fost, cred că, ultima echipă care s-au calificat aici la runde și la toate astea, da? S-au calificat NSG2, Apex Phase, NIP, Monte Liquid și Gamer Legion. Și toate astea s-au dus aici, în grupa asta. Știi? Și practic aici deja erau niște echipe, dar nu pot să vă arăt echipele care erau deja invitate, că nu cred că apare. Dar scap de o grupă de asta. După care mai, adică bați 3-0, 3-1, te joci direct ultima grupă și după ajungi direct în sferturi și altceva când pleacă pinul, nu? De-aia zic, contează, adică e important să ajungi în Legend Stage. Și NaVi cred că au ranking bun, cred. Să vedem. Mamă, câte puncte au pierdut Virtus Pro acum, bă, 352. Câte puncte au pierdut. G2 o să mai câștige puncte aici, că au câștigat 3-0. S-ar putea G2 să treacă peste Mouse, cred, după rămărâul ăsta. S-ar putea să treacă peste Mouse, pentru că Mouse începe abia luni să joace. Și nu o să cred că o să depinde de rezultatele lui Mouse de acolo, nu știu.
Să sperăm că am învățat smoke-urile astea pe bune, pe bune, pe bune. Mamă, dar unexpected rău de tot Anubisul ăsta aici, de bun, unexpected rău de tot Anubisul, honest. Unexpected rău de tot Anubisul. Astea stațiile pe eventul ăsta. Parcă mă regăsesc când încerc să când încerc să explici, parcă aș vrea că... Da, bă, e un sistem, adică gândiți-vă ce sistem a fost, adică au fost 1024 de echipe, s-au calificat la close câteva, de la close a plecat la RMR A și B, după care Open Stage, Champion Stage, adică de-aia așa e important să câștigi majorul, că te joci la calificări de nebunești, ești nebun. Dar bine, și reward-ul, adică când prin banii aia din stickere, na. Bă, ei au spus și au declarat de foarte multe ori că Anubis e o hartă foarte bună pentru ei și dacă stai să te uiți, au un procent foarte bun pe Anubis, adică au 71% în pana mea. Uite, i-au bătut... Stai mă, am dat clip altceva? Am dat pe overpass, scuze. Adică pana mea au bătut Virtus Pro Derby și în rest, dacă vă uitați, au bătut pana mea Pandas, Virtus Pro, Complexity G2 Spirit, i-au bătut pe Spirit, cu Apex s-au pierdut la limită, adică la modul, na. I-au bătut de 2 ori Vitality, pe G2 i-au bătut după Panubis, adică e clar că e o hartă pe care îi joacă constant bine, adică au pierdut până acum o singur meci la 13-5, restul uite, au la 9-8 runde, adică e clar că e o hartă bună pentru ei și au bătut multe echipe, dar mai ales că ăștia uite ce jucau înainte Panubis, ce înainte să-i bată pe NaVi, uite și numai că pierduseră toate meciurile cu Panubis, deci e clar că ceva știau. Da, bă, sincer, se vede că Bedboom nu știu neapărat să joace harta, dar au jucat fără presiune cumva, nu știu, s-au băgat pe niște timing-uri astea, au surprins și aia e. Da. Dar n-a fost cel mai foc eveniment așa pentru NaVi individual până acum. Mai ales păncile cu VP, dar hai să vedem acum ce se întâmplă pe Nuke. Până acum e bine, Mihai, oricum 1.16, Wonderful 1.07, Gel mi se pare că a făcut un pic step up. Hai și vreau să văd pe Valera acum cum rupe harta asta. Vreau să văd pe Valera cum rupe. Bă! Cum au prins niște timing nici... Nu e adevărat nici fapt. Ratingul celor de la Coi la RMR. Mamă, bine rău Coi, aveți Mopoz 1.20, Adames 1.20, Stadodo 1.10, Just 1.10 și Davigi 1.03. Cine a zis că e gâlăceat la ei, Davigi? Bine, Adames 1.20, Adamescu. How Team Donk really play CS, tu? E bun ăsta, e bun clipă. Unde mă poți scrie la giveaway? Acum asta. Bă, degeaba ziceți mă frate, dar la presiunea la care e acolo și la ce se joacă acum, chiar poți să te încurci cu orice echipă. Adică, din nou, v-am dat o grămadă de exemple, cum ar fi Vitality care n-au prins Katowițele. Falcon sunt deja acasă, au bătut Amcal 2-1. Eu zic să zicem să nu pierd acum pe Nuke, ești de bun, că cred că e presiune mare, dar mă rog, e ursul acolo, ar trebui să-i motiveze cumva, că nu e chiar așa. Ați văzut și voi ce se întâmplă, am uitat la același meci împreună. Chat, mai aveți o oră și 44 de minute să vă înscrieți la mânușile astea, la Driver Gloves Convoy. O oră și 44 de minute la acest giveaway privat doar pentru voi. Asta este, n-are nimic. Da, bă, sincer ar fi inacceptabil acum la NaVi să greșească chiar smoke-urile afară. În condițiile în care au avut problemele aia, dacă nu le-au repetat, sper să le viseze, ești nebun. Sper să le viseze, sincer. O părere. Cum îl pui pe Kito de la OG și nu-i pui pe Regali? Pana mea, eu am pus Volt, BTN, Donk, am pus Ersin și Regali ca să fie 4 români în echipă. Am văzut asta, Alexuțu. Donk la 12 ani. Nu cred, mă, că e el. Ba da, bă, pare un pic la sprâncene.
Pare îl las sprâncene un pic. Trebuie să uităm mai pe radar, ești nebun, ca să înțelegeți ce bine juca copilul ăsta de la 12 ani. Bă, uitați-vă și voi să uităm continuu pe radar să vadă ce fac ai lui când să se bage când alea. Calmați-vă un pic, ești nebun. Excelul e polar, păi da, frate, da, gen, ca să pui 4 români, trebuie să renunți la Xelou, să le-i păre egali că e sniper și joacă singur în echipa lui și de la Nexus e alți 2 jucători, nu? Dacă, na, mă rog, bă, păreți ce vreți, eu am zis la mișto, eu am pus gen să fie cât mai mulți români, îți dai seama. E frică. Sunt aceiași oameni, un om se uită în medie. Hai să vedem acum. Hai să vedem acum, ești nebun la cap. Care-i media? Care-i media cu care? Regele. Da, a fost, cred că asta e cea mai bună lună. Cred că e cea mai bună lună din YouTube asta, to be honest. Pentru că au fost 2000 de gifted members, cam așa. Mă rog, la calificări la Open. Și s-au donat și destul de mulți bani pe Super Chat. Adică și pe Super Chat. Dar au fost foarte mulți gifted members și foarte multe vizualizări, adică 2 milioane de vizualizări. Monitor LED, VA, LG, Ultra Gear. Ah, 165 de Hz. Bro, ok, nu există echipă greșită la fantasy, adică nu mă pricep, eu am făcut prima dată fantasy, sincer, adică nu e jumătate din lună, se calculează pe ultimele 28 de zile, nu e gen, nu e pe jumătate din lună, sunt ultimele 28 de zile. Doar 2 români, bă, frate, bă. Puneți, bă, cât mai mulți români, vă arăt eu, bă, echipa superioară, frate, pe fantasy, ești nebun. Echipa de fantasy, 4 români, frate, uite. Volt, Regali, Bătână, Ersin și Donk. Hai că doar sper că nu vreți să câștigați, ești nebun, că sunt 11.000 de oameni care s-au înscris, adică, sincer, șansele să câștigați sunt mici rău de tot, dar măcar puneți români, nu? Deci ai ticul ăsta de a vorbi 3 cuvinte în engleză și 5 română. Sunt anumite teoreme pe care folosesc în engleză, mai ales când jucăm un joc pe calculator în engleză. Dar nu mi se pare că exagerez eu cu engleza. Mi se pare că prea tratăm lucrurile pe repede înainte? Normal, dar din nou. Unde e Imen, echipa ta? Păi uite, asta e echipa din grupa asta, cu Adame și Ime. Ime apare în meci aici, vezi? Iar în grupa asta la B nu joacă NaVi, n-am cum să-l pun pe Ime, este cu capul. Nu joacă NaVi aici, cum să-l pun pe Ime în grupa asta? Că joacă Emergen OG și asta e grupa B, este RMRB, este tot. Ok, bine. Ok, bine. A fost o zi lungă. Ok, deci n-ai pus pe Ime, ok. Well, he knows that Wonderful is back there. Needs a little bit of backup, but they're going to let him slip past, and that's already pretty good. And look at Nafany, look at where he's at. If he gets one opening here towards the squeak door, I think M has no idea what's happening. My God, Nafany, he's infiltrated the bomb side. Look at the position that he's in. This is sickening. Does he see the gun barrel? He does now. Then there's the opening. They're in a lot of trouble here now. BO3 off to a wonderful start. And it's going to be a dink towards the top there as well. JL very low. Okay. All bells ringing for NaVi right now. They need to get back into this round. Alexi. Bravo. Oh my God. Coming out of the vent. Bravo, Alexi. Another one. Chiron. Blown up. I can't believe it. Alexi here to try and save his team as he gets almost up on top of the hop. But Siren's got something to say about it. It's 2-on-2 now. Bit with another headshot. Bravo, Valera! Gets run down. NaVi, what a retake. Aduceți Aspacardinu pentru harta asta. N-au timing. Vent, they had no idea. He times it to perfection. Leaps out of the vent, double kill found, and it's enough as he lays the foundations for his teammates to retake the bomb site and find a very convincing CT pistol after losing the first kill as well. And the bomb planted 5-on-4, swarmed were NaVi, but Alexi B, he is always in those vents. You'll find him there along the T side as well. Bit got a little bit dicey. 2 bullets left in the USP, hits the 1-bullet headshot, and it will be a nice defuse. That's gonna revitalize the NaVi squad. The bomb goes down, not out of the woods just yet, of course. Galil's will be deployed in full force. Smokes towards outside. Get the energy back up on NaVi. I mean, you saw a little bit of a celebration there for Alexi. He is finished, so they don't really celebrate like that.
Why are there so many gaps? What is going on? He's getting peppered. This is weird. I can't believe he didn't take more damage. There was. Okay, this is Wow. really E smoke-uri la NaVi. awkward now. Like no one can get comfortable. They're Bravo, not eh? looking at secret steps. No one knows what's going on here. Gaps in their smokes. Ton of damage. Wow, mai puteam să pe mine. Au ratat bebe smoke-urile, au ratat iarăși. Nu sunt ei, CosminD, nu sunt ei, a ratat cealaltă echipă. Au murit. Au ratat iarăși, au ratat iarăși. Sunt pe counter. Ei sunt pe counter. LiviuPM might have his number here. It's real close. Gotta call it in. See. Murim, băi. They're falling back now. I mean, Sorte's on this side. Ce faci direct din tăiar, Licu? Băi, singurul om care n-a văzut Licu-ul direct. Terminați-mă. Am văzut doar o poză, atât. Neapărat că mi-aș dori. Dar mi se pare și incredibil, o zi n-am fost activ pe internet, a dispărut tot, ești nebun. Ai văzut animația la arme, gen când tragi, da, se duc glanțele din armă. The bomb is still back there. Even if they Da. win a fight here, what does it really matter? The bomb is so far away. Okay, they're trying to see if they can die down the vent, but Imma's waiting for them. Lammers to the shorts and nearly. They're actually somehow getting their way through. I can't believe they even got this deep into it, but Bit still holding here, unfortunately, for them. And Chiron, yeah, he'll do the damage, but they cannot win the round any longer. That part is done. Got away. I can't. Okay. Bravo, bun. Wonderful, we'll catch him at the end. Au forțat aici, bună, important rândul ăsta. Not the prettiest execution there. Unde se joacă rămânul ăsta cu București, cu public? Nu, în București, dar nu e cu public, nu. Pandemonium ensued shortly after. They lose 2 kills. Bă, nu-mi doresc videoclipul, dar eram curios câtă lume a salvat și de ce. Hai că bine, înțeleg de ce. Nevermind, chiar înțeleg de acum, stau să mă gândesc. De câte ori vezi glocul lui Drake, adică sincer. Treci peste niște bariere etice. Down the vents we go. Nice fancy footwork here from NaVi. Okay, well, that still was quite a labored round. I feel like ce că era direct USP. Prea troll, mă. Take anything for granted here. They really have to focus up. Gata, acum nu mai e nimeni jos, e chill. Able to take down NaVi, at least that's something to work with. Lexi out here should be able to win the fight against the Deagle up front. Trolling chat. Important rău a fost dat de pistole jur. Very, very good on the second map. He was top fragging, carrying them through. Certainly hearing the footsteps here on the other side. We'll see. He's trained up for it with the Deagle. He had the right idea, but couldn't quite get the job done. Fair enough. Okay, nicely done. No, not a third. Give us another one. Why not? He's rolling now. Oh, shot to the back. He keeps them modest. That would do. Don't want him to have any clean rounds here. Keep that money at an arm's distance. We are going to see now PK's deployed. Am făcut 5600 de like-uri, sunteți drăguți să ne batem astăzi recordul, să facem 5600, ar fi tare. Am un sponsor al lui NaVi Aspa Cardin, pe bune, hai să vedem. Să înceapă, să aibă o serie size strong aici. Let's go. Wonderful does have the AWP. In-game leader Alexi provides the initial utility for him to get a clean shot towards outside. Vision will be removed. Is there still a gap? Such a massive gap. I'm not sure what's going on here. Is it like by design? Do they want that gap there? Like it's cost them and frags every single time. Yeah, it can't be by design, can it? That is a really big issue. NaVi, they're going to be... Oh, what? Alexi! I don't think his brain registered what was happening. He definitely saw him. That can't even be like a 4x3 scenario. He was right in the middle of it. Flash through, kill onto NaVi. This has been one of the wackiest best of threes I feel like we've casted in a long time, Henry. What is happening? I'm not sure. I'm trying to work out the gaps in the smoke. It's like because it's the same gap as one. Is there something behind that? Are they inviting Wonderful to take that pick because no one was really patrolling the angle? He just got a freebie, but thankfully there's still a fighting chance. He says, "Oh, the missed shot from Wonderful. Could have taken his time with it. Maybe rushes the shot a little bit." Bit's been dropped as well. That kill could cost him a lot. He gets another one. Siren, this is absolutely fantastic. And it throws JL into a 2 versus 1 where he does not stand much of a chance. 72 HP. He's got the incendiary
in his back pocket, a flashbang to work with as well. 2 kills to his name already. Decides to peel off. I guess he wants to grab the AWP. It's around. It looked like they were favored. Finds the AWP itself. And that confirms the round for BetBoom. Have a frantic one. Not comfortable, but e bun save ăsta, e important. Da, armă. Wonderful opening frag wasn't quite enough. Ce se întâmplă? I mean, it's the entire incident with Alexi, with I think NaVi walking through the smoke. That obviously was very, very confusing. Yeah, he definitely spotted him, but just didn't quite register. Dar e harta as he asta, was mă, cu misurile, cu digări, se întâmplă doar pe harta asta, ești de bun. Very different round if he gets that frag. I mean, I guess that can happen, right? It could also be one of those moments where you are just looking at your teammate's monitor or the radar or something, just as you're looking away. Something is happening. Definitely an unusual fight to occur anyway. Great shots from Siren. Yeah. Saving the day. Deci se duce primul Wonderful ca să facă trade doar, mă. În situațiile astea e greu să faci trade cu AWP-ul, știi? Așa cu arma, adică muri AWP-ul și face trade arma. De-aia se bagă AWP-ul primul în situațiile astea. Și l-a prins pe Deagle și a tras pe lângă, asta este nice. Presiune, e un pressure, presiune. Surely it's by design. There's no way it's not. No, dude, it's not, because they've misthrown the smoke. There's 2 smokes landing in the same spot. It's super weird what's going on out there, but they're making it work. It's equal exchange for now. NaVi opening kills. And that should be enough. It's really working for them. I'm so confused. Fuck, but this wasn't even really about the smoke gaps. This is about getting into mini so quick that the A defense was not ready for it. Un comentator zice că le dau intenționat, eu nu cred că le dau intenționat, to be honest. Once they lost control of mini and just couldn't really make it out of there. Eu nu cred. So, another round for BetBoom. Dar nu se așteptau să intre așa repede acum. Era imens secret, el a stat singur, erau focusați afară cumva, da. I think you might be onto something. They're looking a little bit out of their depth in terms of the one-on-one duels. Ce a fost pe Anubis, ce a fost, dar genul ăsta de meciuri, indiferent de presiune, trebuie să le câștigi. Yeah, he's playing very well. But it's just like the... Adică dacă o să piardă cumva, nu zic că pe sau ceva. Like they never got it back. Astea sunt meciurile pe care trebuie să le câștigi. He'll go down. CT's desperately trying to hold on to little. They have in the M4s and T spawn. 3 players survive total. Bă, nu știu dacă dau intenționat astea smoke-urile, să-i forțeze pe ăștia niște poziții, să... nu știu. Adică ok, asta e best of 3, da, te încurci pe Anubis, au avut ea niște timing-uri, au fost mai lucky, au și niște runde mai norocoase, ai jucat poate tu mai prost, poate e relaxat, understandable, dar aici... Yeah, they're proving that at the moment. I mean, I can't believe it, but... They should win. Sorte still to find a shot here or a kill, but it's early days. He's only died 3 times, so I don't think he's too worried about it at the moment. Back to a couple of pistols there on the NaVi side. They are scuze, dacă pierd Nuke, n-au scuză. Anubis sau ai zis, că chiar au fost unde proaste pe Anubis, dar dacă pierd aici pe Nuke... Asta este. Well done. Didn't cost him too much though. Bă, nu era runda asta, ar putea să o fure NaVi, sunt sincer. Și ăștia n-au așa mulți bani, dacă... Iar runda asta e bagă necă, uite, Siren la 100, Dani 300, Chiron 1300. Adică NaVi are bani zorte, dar nu au bani suficienți încât să... Will it be enough though? Huge talking point around this RMR. Nu, ce viață. Doesn't quite connect. Can the Zeus? There it is. Gets an AK-47. Does it save the day though? JL flashed in the corner, surrounded by multiple BetBoom players. 3 versus 1. Alexi B already bails. Gonna have to save the AWP. BetBoom will tie things up. All of a sudden they're in this conversation, Anders. Will they be the first team? De cum o fi cu Shiro, Volt, Regali și Mezi, știi că a pus la VP dacă se facă treabă. Bă, la fantasy e random, mă, trebuie să nimerești gen, adică random. Trebuie să nimerești și jucătorii care se joace bine în concurs, să nimerești și boosterele, adică n-ai ce să pui greșit acolo. Din punct de vedere, poți să dă, adică acolo trebuie să pui de fan, nu să te gândești să testezi spre unul. Oricum trebuie să fii înainte de fiecare meci, să pui boostere la fiecare. Nu e așa ușor. Mă rog, de fapt, doar prima zi e mai nașpa, că doar prima zi se joacă 2 meciuri. După restul poți să le pui la începutul zilei și aia e. NaVi never managed to get anything really cool going on the second map. And BetBoom have carried over the momentum. They're really doing it. Siren up at 8 kills.
And the scoreline side. Mi se par că sunt amuzanți ăia, dar impresia că dacă sunt pe 7 bă, ăștia mi se par de bătut la ce au jucat NaVi. Adică aici gen, a fost o problemă, e problemă la ei clar în cazul în care pierd cu Bad Boom. Dacă ești pe 7 nu înseamnă neapărat că poate să te bată pe 6, pe 5 pe astea. Oricum sunt unii care se bucură, adică sunt unii care știu, se pare că NaVi va juca acasă și pun emoticonul de aia de fericire, gen, mi se pare real că unii oameni s-ar bucura că NaVi ar putea să rateze major în condiții în care ăsta nu e meci de eliminare, din nou, și dacă pierd aici, mai au mâine o șansă să joace best of 3 și dacă pierd mâine mai au un last chance qualifier, deci adică NaVi au în momentul de față 3 șanse să se califice, dar asta este, cred că o să fie cea, de fapt, mâine în afară de Tenor Fire nici mâine n-ar fi o echipă prea periculoasă, dar din nou, de ce v-ați bucurat? There is a secondary stream going on, of course. Enterprise E taking on abia început harta. Check with the scoreboard while we're here. 7-1 to Au ăștia Bad Boom acum un bai în spate. Au un bai în spate acum, dar hai să vedem că au și NaVi AWP. The 2-2 bracket, we have 3 more matches tomorrow. All do or die, of course. For now, though, focusing here on the action. NaVi with a absolute favorites coming into this one. They decimated their opposition. I think that's maybe a kill. No, JL just outside of him. Au dat double nade pe site, ce a făcut ăsta pic. Se așteaptă ca GL ăla să fie... Olo. Așa da, asta te-am minut. They can't hold on to it though. AWPutin has been found. Siren sneaks away through the smoke. Frustrating scenes here. Smoke and a flashbang around the corner just to put a little bit of pressure on. You keep that AWP at bay for as long as possible. Bă, ar trebui să știi, s-ar putea să ia info Mihai acolo. Nu știu dacă o să-i dea flash sau ceva, sau dacă se bagă. 2A1B, Bit o să dea în spate, o să-l ajute Ime. Au schimbat un pic și pe Nuke, mi se pare că se rotește mai mult Ime în secret față de cum era înainte. They're going to have a good amount of information to work with. They should be starting to realize that someone is up here. Imma continuing to check. This is really great play. Even if he doesn't find a kill, he's doing immense amount of work for his team. Mamă, de ce molotov aveau ăștia, e groasă. Grenade right through, 30 seconds. They have the read, NaVi. They know what's coming. Nobody at ramp, and now they've definitely confirmed that JL with the kill. I mean, this is all pretty much locked in at the moment. Siren gets a kill, Kyron with a headshot. NaVi, the defense has crumbled. I can't believe it. They knew for sure what was coming their way, and they cannot hold on to it. Yeah, you can see the frustration really setting in now. NaVi opening picks, man advantage. Jules looking likely to fall in their favor, unable to land the shots. The flashbangs very effective towards upper, and BO3 will find 4 rounds in a row here on their T-side campaign. They're going to be blowing the roof off this joint. If they book themselves a place in the major after going down 13-3 in the first map, their pick-handers, they didn't turn up at all. They were looking out of their depth, tactically. Yep. And now, here they are, running away with the first half after losing the pistol. 0-3 against them. Posting 4 convincing rounds in a row. No clutches required, no stealing the rounds away. They've had to fight 2 for nail as a unit. That's been the cleanest performance on the T side, but they've got the job done so far. And I've got to say, that round is that's one of those morale-breaking rounds for NaVi. When Imma's pushing the yard like that, he finds all the information you could possibly want. You see them by the squeak door. There's no doubt in anybody's mind what's coming, and you're still not able to win it. You couldn't get any better information really about what was going on in that round if you're on the NaVi side. I'm so shocked. A different setup here. We're not going to be deploying the Naphany smokes early on from T-spawn. As they're up against just pistols. A hard game. Dar și-au făcut și ei meciul hard, to be honest. Dacă era un pic mai atent pe Anubis. Bine, au și ghinion, dar... Yeah. I was safe in the previous round, but și cum sunt Bad Boom acum la 2-1 sta? Și cum sunt Bad Boom acum la 2-1? Pe spate ești nebun ce ai. Nici o presiune pe ei. Hai, Bit, fă ceva frumos. First shot rattles out from the AWP. Doesn't quite connect, but wonderful put on high alert. It's waiting for his opportunity to strike here from Secret. Needs a bit of aggro taken away from him. Lying in wait toward those Secret steps as we hit the 1-minute mark. Well, there's the flash for a little bit of a peek. Oh my god. He gets a lot more than he was. They're looking right now in terms of the individual form. Yeah. Hands down, they are looking much better. They look so much more focused and hungry right now than NaVi do. There's a completely different mental state at the moment happening for BO3. You can just tell. 3 versus 5 on this one. Keep it going.
JL gets one in return, but it's going to have to be a lot more deagle headshots. Oh, that's it. Get one more. See if you can bring this round back. Oh, some damage on the Siren on the other side, but he gets overwhelmed. Good play for Siren to stay back and wait for his teammates to get there. That's what you want to see. You'll have to walk away. Ce pățiți NaVi dacă pierde aici? Joacă mâine 2-2. Joacă mâine meci de calificare, dar mâine dacă pierd, ajung la Shen și la Shen e groasă, adică 3400 per player. They can bring out the wonderful AWP once again in the next round, but 5 in a row now on the T side. Good variation of strategies, handling the pistols well. Sure, they give up a couple of frags with some nice shots there coming in from JL, but that's about all they get. Headline is that money is absolutely fine for BetBoom. They've got tons of gold available to them. Zorte will have 5 digits after this one. $11,300. So even the players that die don't need drops. They've got 6K themselves. You might as well keep the AWPers cash strong. As we get into the closing stages of this first half, 5-3. Alexi, I need Blade to chime in here. This is the one they thought, okay, we're locked in. After Overpass, we've just won their map pick 13-3. They don't even play Anubis. They struggle on that map. And they lost every single clutch. Couldn't get hai cu baiul, băi, hai și cu un spam în chat, mă, să plece rundele, că mi se pare că este așa toți ați început iar cu negativism, cu pesimism, cu dalea. Hai cu spam un pic așa, să ia niște runde de-astea, bam, bam, bam. Un 7-5 și se joacă. Sau 6-6, nu e rău. Hai cu un spam acolo un pic prea așa, gata, ați început iar cu gricotel de-alea, că e NaVi, că trebuie să bată toate meciurile ca alea, gata, aia și dacă pierd asta este, n-are nimic, ești bun. Mai pierzi, mai nu câștigi. As they've managed to recompose themselves, clutching their way through Anubis. By no means easy rounds that they won on that particular map, and now they're really believing in it once again, although that's a really nice HP, right as Nafany was trying to walk through, he gets completely caught with his pants down. Spamul chat, vedeți? One more on the Chiron, he's trying the best that he can here. Spamul chat, vedeți? 5 versus 3, they should win this round, no problem, right? Right. Spamul chat, vedeți? Keeps this one convincing, 50 seconds, no choice but to save. Spamul chat, vedeți? Spamul vorbește, spamul! 5 in a row. Spamul! This is looking much better though. 5 players survive for themselves. Budău Narcis Iosif, mersi de follow, frate. Eu nu cred că Blade s-a acomodat la NaVi. Eu nu cred că s-a acomodat la București, că e greu. De ce nu i-am dat în momentele astea critice? Mergeam un spam, trebuie să dau drumul la spamuri, n-are nimic. Hai cu spamul. E bine, 5 în viață. Ăștia mai au bani oricum, să aibă să cumpere în fiecare rundă, trebuie să o facă the hard way acum. Adică, dar au jucat bine pe nu-i problemă. Dacă pleacă smoke-urile și joacă bine. Explore some of the tactical options. We haven't seen any upper rushes yet. No real ramp from control. S-au făcut niște upgrade-uri profesionale cu AK-uri. Not bad. 3 AK-uri, că na, s-a picat. E bine. La ce trebuie să la Radisson. Hai cu spam-ul chat. Ține spam acolo. Ține spam acolo. Doamne, asta este. Mai ai câteva runde să mute un pic presiunea pe BetBoom ăștia, că e focul pe NaVi acum, vă dați seama, au întors ăștia acolo, bam, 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 au ghidit și pe Anubis, sau la câteva runde acum, presiune. Dar trebuie să joace și cu presiune și trebuie să face și noi spam-ul, nu? Uneori pierzi, altor nu câștigi. Again, there's more terrible smokes outside. If you go outside, you can see there's a massive gap there. So that means that they're useless. Bravo, Jill. If you can spot towards red, we'll get into that later. As JL and Imma making mincemeat of the BetBoom players. Zorte will pull it back now. Contractul la mă gândesc serios. The most beautiful T side, but in terms of individual skill and hitting their shots, you got to give it to BetBoom. That's where they've really delivered. But I don't know, those outside wall of smokes are really quite alarming to me. If you can see the gap from main and you can see no one's crossed, those smokes are just wasted essentially. You're trying to take vision away and so dacă pierd acum e gata, nu, mai au o șansă mâine la 2-2 dacă pierd acum. E 1-1 la hărți aici și NaVi au recordul 2-1. Se califică cu 3 victorii sau sunt terminați cu 3 înfrângeri, au 2-1. Deci dacă pierd fac 2-2 și mai joacă mâine un best of 3. Dar să sperăm că nu pierd harta asta și că bat.
Hai că ușor cu spamul ăla, știi cum e să... NaVi take my energy, not my skins, alea vechi după ce se go launch pe bune. Should be the better team here. Legacy getting caught at range. It's a Tech9 up on the one. Sorte doing great work, hitting more headshots. He keeps running on through. Get that AWP back out again, son. He's looking for the ace. He's scoped up for it. Wonderful. The pressure is on. And let's see. He's got the bomb on his back here. Sorte bending reality to his will. 3 kills with the Tech9-Anders. 4 in total. This would be the ace. You could see a sigh from Wonderful. He knows he is in a horrible spot right now. He's got the AWP. He has got the defuse kit. Gives up a position with the HE. Suggests he's coming in from heaven. It's Sorte to close things out. A magnificent round from him. If he can find this final kill, Wonderful operating with 0 information. Time is ticking away. He hasn't even touched the bomb as of yet. He's going for the full defuse. And Sorte steals the round away. The Tech9 is sublime. And it's a beautiful finish in the 1 versus 1. I can't believe how he's pulled that one off. It looked like the round was over. Ratează Wonderful cel mai ușor shot. And Sorte just had to take matters into his own hands. The Tech9 is deployed and ridiculous kills are found. Eu mă arăt 3 cu 3, uite. A missed shot from Wonderful and he knows he's in a lot of trouble at that stage. An absolute disaster for NaVi. They are going to be crushed behind that one, NaVi. They had every chance to win it. It looked locked in. It's the Tech9 that brings them low. What a nightmare. E groasă mâncați și frate. That ace could send them to a doua rundă, ești nebun, a doua rundă asta, a fost a doua rundă. My God. A doua rundă. I mean, again, the hunger is there for BetBoom and NaVi. What are they doing? How could they get back into this one? They need something here. They're picking up what looks like a fost și runda aia pe și aia când l-a prins în spate pe și acolo a tras pe lângă și acum a tras pe lângă. Mamă, 2 snipere. They should be. You got this internalized rage you just want to let out. How have we given this round up? How have we lost to one guy in a Tech9? But they're going to have to move on. 6-4, NaVi. Și l-a spus side nou, așa a zis. Throw the round away. Double orb setup is being brought out. Bit and Wonderful. Hai să vedem, double orb. Spotting the foot though of Alexi B. Sorte on high alert. Knows Wonderful's probably out here. Does he get the advantage? Does he get the kill? Oh my, even with the peak. Sickening, absolutely He's done it again. Yeah, they failed to smoke. Another missed smoke as well. It doesn't seem to matter. It doesn't. Okay. I don't know what's going on. I'm losing my mind. I can't believe what I'm seeing. Maybe there's a chance the CT's dropped an incendiary. I don't think that happened. I think they just missed it. But either way, 4-on-3, they still have the man advantage, and as we can talk about the missed smoke all day long, they're still finding advantageous positions. Smoke down towards the right-hand side of ramp will completely remove Bit's vision. He'll have to play in front of the smoke now, put himself in a precarious spot, and Danis will make light work of him. 3 versus 2, once again. They're looking to steal the round away. Alexi B, if he can't find this one, they might not have much left for the final round. He holds well. Nice positioning. Still a lot of work to be done here. They do have a kit. Incendiary available, flash as well. Both players towards the ramp side. Sick move for Alexi to walk through the smoke like that. It sets him up. At least they have a chance to see if they can recover this one. They must win the last couple of rounds here. Missed shot from Sorte, but the trusty Tech9 has come back out again. They're right on top of each other. It's a terrible position for BetBoom to be in. They might have put themselves into an unwinnable position. Chiron backing up in through the flames, really lining it up. But it's the defuse coming in. Chiron unable to stop them. 5 rounds for NaVi. They need to recover their strength. Alexi, 3 kills on him. He is trying his best to pull his team back through and into this game. Dacă nici eu nu v-am zis să aduceți Aspacardinu. God. This cum coboară șurca așa repede pe scară. Te uiți așa în lateral și apeși W și O să fac un tutorial cu asta. Am tot zis că filmez în TikTok, poate îl filmez duminică și vreau să mai filmez niște TikTok-uri cu chestii de-astea mici, detalii din joc, dar n-am apucat că am făcut live mai mult și am uitat, dar mi-am notat ideile în principiu și bună runda asta. Get themselves back into it. A 6-6 finish is what they're looking for. Oh, Lord. Sorte, unfortunate there. Just as he unscopes, the CT crosses over. Anthony tucks himself in towards main entrance. Rounds on a knife's edge here. Him up. Playing behind the smoke. Oh, if he just pulled the trigger, he's got a guaranteed kill. Yeah. Might get one anyway. Smoke fading ever so slowly.
Good return from Alexi, that you'll take that every time. Trading back and forth on up at hot, it's GL. Bravo, bă, GL, nice. Haide. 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 Pistolele, bă, Yeah, he's got to rally the troops. He does have to be the captain right now. He's the only one that's really delivering, getting them the hell out of dodge when they need it. Bă, nu consideră nimeni că e meciul pierdut acum, doar că suntem un pic dezamăgiți că e greu, dar asta este foarte important acest meci. Din nou, îți asiguri sticker, îți asiguri un venit foarte mare. Foarte important pentru line-up-ul ăsta nou, mă rog, nou față de ultimul meci, dacă stai să te gândești, dar nu mai e chiar atât de nou, adică au 2-3 luni acum cu Wonderful echipă. Să te califici la Major, te joci cu o echipă care, așa, nu e bine stimpi la NaVi în momentul de față. Dai seama, presiunea e enormă, ce e în capul lor, nici nu vreau să vă gândesc. Adică oricât iar, nu știu, i-ar ridica moralul ursul ăla și așa, mi se pare că acum ține doar de ADN-ul lor dacă o să poată să gestioneze presiunea asta pe care o resimt acum în momentul de față. Și sper să înceapă bine de la pistoale, că asta e important aici. Dacă ia pistoale, very, very important. Hai, care Dani, 2-9. Joacă prost Dani, nu? Da, se simte că joacă cu pe ei. Și, bă, și super important meciul, mă, ce aveți? Dacă nu e cu public, poate nu vă dați seama cât de important e meciul ăsta, ce aveți? Ce ai, stickerele astea înseamnă enorm. NaVi trying to change the pace a little bit here and be quick with it. Chiron and Siren, look at it. Headshots coming through finally. Again, it's the captain of NaVi that has to try and see if he can drag his team back into this one, but the dualies are shown up from the hut, and it's going to be a kill. He hunts it down. JL, nicely done, steals the dualies. Wonderful. Ce se întâmplă, doamne? 2-1, haide! Haide! Trying to make an escape. Oh, wonderful. Bravo, băi, Sara, te-ai revanșat, 3 bărbați la pistoale. Te-a mai descifrat băiatul la foaia? Da, uite-te pe Discord la React acolo. Nu îți dai seama prea multe, că sunt foarte specifice, adică sunt liniuțe și spune, facem pressure acolo, smoke-uri, vitality, fake aia, adică nu-ți dai seama de chestii, știi? Adică nu-ți dai seama de chestii. E prea specific tot ce vorbesc acolo. Vorbesc în termenii lor, vorbesc, răspund la scheme cu scheme, e... Na. Da, uite-te dacă vrei că e interesant așa. Cât poți să-ți dai seama, dar n-ai cum, trebuie să știi toată teoria pe care știu eu ca să-ți dai seama cu adevărat ce înseamnă acolo, adică e foarte, foarte greu. Okay, well, let's see. Scout on Sorte, he's been impressing us. Oh, yeah. Surely, it's your first time catching him play. You're going to be persuaded that this could get real interesting. Flashbang on over. Oh, nu l-a văzut bit? Again, it is just the Scout, so some tags are good. All right, nice little smoke landing there towards Hell. Deagle not quite with the stopping power, and Sortie up close. Scout's not going to be covering it either. NaVi with the Deagle. Can't see a thing through the windows there. So far, so good for NaVi. This is kind of what you want at the beginning of the round. Și la pe aici și NaVi au multe jucători după poziție. Very swiftly in this position. Nice. Yeah, and even failing the first shot, you know, it's not going to be much longer. Nice. I think this round is locked in. I hesitate to say it because it's been madness so far, but it's starting to look like it should be done. Acolo încep de sunt lire, nu... Da, mă, n-are nimic, mă, frate, mă. N-are nimic, Ioane. Nu e așa mare diferență între... Bravo, Gel, hai. 18 Gel, haide, mă, că ia în spate Gel. Frumos, Gel, frumos. Era secret pe Nuke 1-6, intrai pe spate pe la hambar. Era secret, mai aveai încă o cameră în spate. Aveai 2 venturi, era diferită Nuke. Era diferită rău Nuke, ce ai? Adică cu secretul era, nu se folosea practic, afară, nu se juca Nuke afară, efectiv, că n-aveai ce să ajungi pe acolo, era ceva incredibil de greu. Incredibil de greu să ajungi afară. Stai așa un pic, dacă se dă zoom, uite, cum ești IME pe aici pe afară, intrai în hambar și o luai pe aici în spate, mai aveai cum e camera asta de la bombă, mai aveai încă o cameră pe aici, aveai niște venturi care legau, aveai 2 venturi care ieșeau în ambele direcții și în venturile alea mergeai doar pe crouch. Era o nenorocire arta aia, așa vezi. Aveai și geam în cabană, era ceva, da. Nobody wants to get tased. All right, there's an MP5 kill. He actually got the job done. The Sue's not quite connecting.
And there we are, opening everything up. They lose 2 players. It's absolutely fine. It's not a Haide, big deal. 6. Haide, încă 4 și... Încă 4 stickerele. Și aia e not pretty, dar... Close once again. Couple of more rounds. Decât să facă un Falcons, e oricând mai bine așa ce aveți. Nu mai știi când se redea de Alexi, dar bă, din unde e gălăi, mi se pare că n-ai ce să... Gândiți-vă cât de important e să aibă, pur și simplu să aibă inspirație să citească pe ăștia. Adică poate să fie să aibă cea mai bună pregătire Alexi, să știe cum joacă toate echipele. Dacă în timpul meciului Iglu zice, bă, nu facem asta, facem invers și Alexis nu gândește cum trebuie, e super important, ce aveți. Gândiți-vă așa că Alexi e cum e... Gândiți-vă la un șarpe, el e capul, da? What's going on out there? Nu se poate, bă, nu se poate. Bă, nu se poate așa ceva. Iar a dat Under full, bă, smoke greșit. Sau GL, cine l-a dat de data asta? Deci smoke-urile astea pe nuke, smoke-urile noi sunt un mister, ești nebun, incredibil. There's a lot of questions here, Anders. I don't think we're going to get answers, unfortunately. But Yama has actually found... It was the bomb. It was just dropped so far up. Something. Was that Alexi just when he died, he threw the bomb forward? I don't even understand how it lands that far away. But yeah, a little bit of a backstab here. Wonderful down. Imma has to try and get the ace if he wants to win this round. It actually might be possible here. Yeah, not out of the question. No. Repositions. Oh, he's not checking it. If he had stuck around, maybe he would have had that kill towards Mini. Either way, BO3 finally picking it up around here in the second half. 2 different Counter-Strike philosophies clashing here. Nu mă refer că... N-are sens ce vrea să vă zic e că... Vreau să zic că NaVi stresul de echipă și că poate... Opa, atenție. Aia pica calculatorul, bă, afară acolo lui Alexi, lol. Dar că șarpele te poate prinde așa, gen la modul și zic să răucească în jurul tău. That is not the correct score at the top. There's not 2 BO3s here, but... I feel like BO3 are following like a really ancient CIS Counter-Strike tradition of... If we don't know what we're doing, they can't know either. Da, joacă un pic haos BO3 ăștia, dar pana mea e stilul lor, ce vrei. Furia au avut... N-ai ce să faci. N-ai ce să faci. Just taking the biscuit though. This is unbelievable. They brought it to a new level, but I think it wouldn't be a problem. Normally, this shouldn't be a problem, right? Now they should be able to deal with it. They should be able to say, you know what, it's not a big deal. Hey man, they pack a punch, these BO3 boys. I'm so shocked. I really am. Lol, acum am văzut, ești nebun. A fost o hartă pe care au pierdut Falcons, Snappy a avut 26 cu 13 și Boros a avut 9 cu 16, Sampoes 7 cu 16. Wow! The aim display. There was a chance. He could have got that ace. Yeah, actually there was a real chance at it. Okay, well, don't lose the bomb in the middle of the yard. That's a lesson from the last round. Just don't do that again. Grenades raining down. Everything looks good out there right now. We're really happy about that now. It's a big deal. Yeah, just seeing some successful smokes, you're right. But we'll see if it works out for NaVi. Mai ăștia un singur nade. Cred că fac intrare, n-am give definitive calls right now. Oh, down its can. Smoke dissipates. And it's going to be a clean opening frag. No chance of the response unless JL can negate the smoke from Squeaky Door. They're hitting some nice shots here. That's even nicer. Wonderful with a double D. Looking for the triple here. He's got 1 bullet left in the clip, though. Needs to be careful as they try and get the bomb planted here. Zorte can't really throw himself into this one with the AWP. He knows it as well. That's some open runway to get the bomb planted. And NaFini's way down below. He's quite far away. He might have to try and get up the vent, but even that is risky. They're going to hear him if he's running like that. So yeah, he goes all the way outside to try and reposition himself. Now, Sorte, the Molotov is gone. A little bit of a jump to try and take a look. That's a very sketchy round. Wonderful. That deagle of his cutting them down on the high ground. Nobody expected that, and now they know he's coming in through Mini as well. They're going to be able to set this one up nicely. NaFini, good headshot, but there's more still to come. Swings out. Alexi there to drop him, and it's a 1 versus 1. Sorte versus Alexi. Smoke is up in front. He's trying to defuse. Bravo, boy, Alexi, boy, bravo. Right to the smoke. Oh, Alexi's playing so well today.
His teammates might not have delivered. Bravo, băi, Alexi. Bune și chat-urile lui Wonderful, oricum nice. Hai că te-ai revanșat, Sara. Bune astea. Bune astea. To be fair, hit some bangers. Couldn't quite get the third, but Alexi B set up in the clutch. Zorte goes to the full defuse. Oh, could have fallen apart there for Alexi. Thankfully, he gets a very quick headshot through the smoke. Crisis averted. And this round might decide the game, Anders. He's had a huge impact on Nuke Alexi. Take that back. They haven't fully invested. I thought they went all in. But it's his MP9s and a couple of pistols. JL sneaks down the vent. Aggressive, of course. NaVi and finds the kill. Mamă, uite până unde s-au băgat pe afară. E groasă. Nu e groasă. E groasă. Nu e groasă. E groasă. USP at range. So low is bits. 3 points of health. Oh my God. Round is wide open, Anders. The madness has returned. This is back to Puggy CS. I'm watching FPL here. It's crazy. I'm actually losing my mind watching. It's so confusing. Look at this. Tot e groasă. He's just managed to walk out. Yeah, he's just slipped past. If he had a kit or a smoke or something, it could be a really interesting round, but I feel like it's still going to be very, very tricky. The catch sorted right there. They still don't know about NaVi, but they will. JL, the one to clean it up again. A triple for him. It really is JL and Alexi that are starting to make this believable for NaVi. They're getting there, slowly but surely. This is a wild game that we're seeing. 11-7 will be the scoreline here. Wow. NaVi. Cum e Alex mestecă acum? That's going to be 5 rounds they've picked up on the T side. Just 1 for BO3. That was the little partial investment in the previous round. Money is not too bad here. They have the Zorte AWP, but the smokes will take vision away. Okay. He doesn't even care the smoke's undeployed yet. He'll take the peak. He's hit some ridiculous shots and continues to do so. 3 kills found. NaVi will be on major points after this one. Siren NaVi got no business going this at all. Și încă una. Haide mă, frate, bă. Se termine show-ul ăsta de echipă BO3. Fine. You want to play that game? We're going to hit 10 times harder. That was Haide mă, frate, băi. Kill from Imma at the start of the round. Careful, Wonderful. You got the bomb. Yeah. NaVi. Nothing you could do, obviously, here. It's a long time. I mean, I'm sure they're going to be grouping up and trying to see if they can crunch him here. Why let him save the M4? He's already feeling uncomfortable. Imma, he's got his crosshair trained. Come on, you Imma. 3 kills for him. Yeah. Show a little bit of that knife. 5 opportunities, Anders. Haide băi, încă una. Haide bă, frate, încă una. So those opportunities are coming up Haide că trebuie să transpirăm aici, ar putea să fie o zi relaxată. Ești de bun, trebuie să stăm aici, să înceapă ăștia să fie, să dă-alea, să plece cuvinte, să dă-alea, să... Trebuie să fie niște de-astea, ești de bun. Nu putem să stăm și noi liniștiți. Un meci liniștiți, un meci, atât, un meci, să stăm și noi liniștiți. That's not what everyone wants to hear. I would love to be proven wrong, but it's not looking good. 3 for masses. Zorte on the MP9. Danit, same story. They'll take a tactical timeout to discuss the options, but they are very limited. I mean, this is what this game, it feels like, should have been all along. So I guess it's good to see NaVi starting to wake it up. And BO3, obviously, I must say, I'm still really, really impressed. But this second half has been brutal in terms of the money. Bună runda asta de NaVi have changed the pace. They're ready to take the fights here, and they are hitting the shots now once again. Și asta a fost runda aia bună. Some confidence returning into the NaVi lineup. It's good to see. We've got 3 from us, 2 MP9s, an assortment of grenades to follow it up. Smoke's raining down here for them to cross. And actually, Imma, yeah, he wants a challenge. He's trying to find a gap inside. It's a good idea, but Chiron was ready. You can't blame him. The shots he's been hitting, he's just taking matters into his own hands. He's like, boys, just let me go frag him. I can take him. Așteptam mă Chiron la să uita direct acolo. This time doesn't go as smoothly. Zorte needs to be careful. Oh, no one's checking it. They're both looking towards main. Okay. That might cost them the round here. Mousepad can pick up the pieces. Drops down from main. 3A, bă. And is on a knife's edge here. PGL a găsit rampa liberă. Chance of a frag. Știi și pe ăsta main, normal că știu main, pentru că ăla nu se uita main, deci era clar că are jucător în main. De-aia a făcut beat 3 acolo, l-a văzut pe ăla cu spatele și era clar că e cineva care îi ținea main-ul de ăla stătea cu spatele. So they're going to go ramp themselves and follow JL. Dacă merg rampa acum, sunt genii. And that means Zorte's little flank all the way from lower hasn't done anything for him. They've lost track. Danitz will have to try and defend the lower bomb site with an MP9.
Smoke's available. Au dus și ăștia jos. Smoke, I should say, singular. Yeah, but could be quite an important one for the bomb plant. See if they're going to plant inside of the smoke or if they just want to select a position, maybe towards the control room here. The double doors have been smoked off. And with the MP9 to defend that window position, you can't really deny the plant. You're going to swing out. Oh, okay, every bullet went around him. Literally, all 20 bullets. What is this cartoon Counter-Strike? Why is he drawing an outline around what's happening? Yeah, this has been a bit of a Looney Tunes game. It really has been. Oh, but now the timer is on. They've almost qualified for the major. Is this the one? It surely is. I don't know how they get back into this one. No kits, Anders, of course. No kits, no nothing to work with here. They're under a lot of pressure. Bit goes down, but Alexi with the trade, and it's all on Siren here, and he knows it as well. They've got Bravo, boy, nice. 13 rounds. They get the job done finally. It wasn't the prettiest series, but it might have been the most fun. Fără emoții, ești de bun, fără emoții. There were so many frustrating rounds going against them, but they have done it. They crossed the finish line. Congratulations. They have made it to the Copenhagen Major. That is absolutely correct, Henry. Look, BetBoom, they made it scrappy. They kind of beat our expectations, making it so competitive. But it's NaVi that reign supreme tonight. And they have booked their ticket to the PGL CS2 Major Copenhagen. Easy stickers. In the end, it felt like NaVi woke up. The NaVi was seemed to wake up because it looked like, you know, whatever transpired in Anubis, it crept into the first half right there. It was like none of the players were winning their duels individually. We could see the BetBoom players, everyone popping off, everyone taking the duels. Also some pretty chaotic rounds in the first half. And I think somewhere in that after that halftime break, there was no halftime break, but I hope they spoke to each other. And it felt like a switch just turned on. Procentajul sticker se duce la coach, nu știu cum e. Cred că coachul primește din banii de la organizație, nu știu care e faza. When NaVi were down 3-5, CT side nuke, they looked lost, they looked out of confidence. We saw it on Anubis as well. What should have been a relatively easy game for them turned out to be a rough one, and then all of a sudden it changes. As you said, their T side NaVi on nuke looked fantastic. LXB calling very calm, very controlled, good at changing the pace as well. We saw a lot of rounds that ended up in a 3v3 scenario where he really made sure that BetBoom had to sweat tears in order to even get close to the NaVi players. So I think the calling from LXB T side was fantastic. A game of opposites. JL, first map, fantastic, best player on the server. JL, second map, by far the worst player on the server. Bun, bravo, bă, calificare la Major, ce ai? Bă, chat, azi s-au calificat 2 români și Adames și Ime, ești de bun. 2 români deja calificați la Major și mai avem 7 români care joacă în grupa B, luni. Crazy, ești de bun, crazy. Avem primul Major cu 3 români, oare? Ce zice Wonderful la interviu? PCT era îngrasul, prostul, urâtul, peterosul, superbul, magnificul, frumosul. Murim. Murim. It was a very topsy-turvy, a bit of a cartoon Counter-Strike that Anders pointed out, but in the end they got it done pretty convincingly. JL once again topping the board, ably assisted by LXB and of course Ima. Just 12 kills, but close to 90 ADR. He was finding a lot. 86 ADR, da, 12 cu 15, dar a avut ADR mai mare ca Bit, care a avut 18 cu 10. And perhaps end up more competitive than we thought it should be. But can NaVi take some positives out of that, considering that they've had to battle through adversity? Cum ar fi majorul ăla cu 9 români, ferească Dumnezeu să dărâmă toate. Yesterday, when things were going flat and they just crumbled, they just like shut down individually. They're all over the place. 137, regele. Regele Alexiv, aș ca bine mă Alexiv, e bine rău de tot. Uite și GL aș ca bine harta asta. Bine rău de tot. Bun. Bun. Că a avut 1-0 Mihai pe harta asta cumva. Și bă, Wonderful a ratat așa tur, dar runda aia atunci când a tras cu Deagle-ul, credeți-mă, e very, very important. Dar bun, oricum Alexi, GL, harta asta și Bit, tanci, ești nebun, tanci. Astea stațiile cea de la jucători în acest concurs. Astea stațiile în concursul ăsta. La ce ori joacă NaVi? NaVi s-au calificat, gata. React, că mi-a scos o perlă. PCT au luat o rundă, mai zis că e RTCT. Ana mea! E și nu e, adică e și greu, e și ușor PCT, nu știu cum să zic. Depinde de situații, depinde de bani, depinde de, adică au fost și
City side-uri top. To figure it out, have a little bit of boot camp, and of course, Major's coming up in a month. Cred că sunt legend de chat, nu știu sigur, nu știu sigur. Vezi, pe Twitter a zis că sunt legend stage. J legend for a fucking reason, baby, let's go. Very happy, Alexi B, right now. When I saw you, you were pumped up, you were ready for everything, and you have made it. Kylian Mbappé didn't mention it on his future club teammates at PSG during today's speech, but in both Paris Saint-Germain and Real Madrid dressing rooms, feeling around players is clearly Mbappé will fire Real Madrid. You want to tell me about this chewing gum buff? Yeah, I don't know. I was just locked in today. I just thought I saw Brocky on the cam eating chewing gum, and I told our manager to get it. He said he will do it. Yeah. Then we came to the venue, and 15 minutes before game, I was like, "Did you remember it?" And he was like, "Oh no." And he was like, "Do you still want it?" Yeah. And then he ran to the store, came back with the chewing gum, and I was just locked in. That's the skill of a manager, last-minute solutions, even though he nearly forgot it. But I want to touch on this game in the fact that it started off so strong. I look at this overpass, and, okay, you lose the first 3 rounds. You get 9 CT in a row. Rotations are on point. It felt like you read them like a book, and you were able to just shut them down. Is that what you had, good reads? Yes, we were cooking yesterday evening. Okay. Went to sleep like 1:30 or something. Bă, ce are, bă, să moară frații mei de... Murim cu Alexi! We won like a bă, scrappy nu, bye. că așa, dacă pui pauză, stați, intrăm pe... Stai, că intrăm pe YouTube, stați că intrăm pe YouTube, scuze. Că dacă se opresc, am delay de la cum ar veni. On point. It felt like you read them. Our manager, 15 minutes before, he was like, that's the skill of a manager, last-minute solutions, even though he nearly forgot it. But I want to touch on this game in the fact that it started off so strong. I look at this overpass, and, okay, you lose the first 3 rounds. You get 9 CT in a row. Rotations are on point. It felt like you read them like a book, and you were able to just shut them down. Is that what you had, good reads? Yes, we were cooking yesterday evening. Okay. Went to bă, mi se pare average American football player. Mi se pare average American football player. Mi se pare că dacă ar fi un jucător pe lumea asta american care să vină la interviu, Alexi B e, mă jur. Bă, el este 1 la 1. Așa sunt americanii, mă jur. Sleep like 1:30 or something. And yeah, we had perfect ante for them, I felt like, at least. Even though we lost the pistol, I think we lost the first gun round, but as soon as we won like a scrappy bye. After that, we were throwing the only rounds, like we ended up winning all the CT rounds, but we were throwing every round where we like went off the game plan, like kind of like wanted to do a couple peaks here and there. We still managed to bring those rounds back. But yeah, we were cooking. Well, you were cooking, but Anubis, you might have got a little bit cooked in the opening kills department. Did you get ahead of yourselves? I don't know what happened, to be honest. Like, we were 5-1 on the CT side, and I was calling rounds that require the round to go late round. Okay. And for some reason, we were just picking up fights mid-round. Like, we weren't following our thing. Stai un pic, n-am înțeles ce întrebare a pus. You might have got a little bit cooked in the opening kills department. Did you get ahead of yourselves? We still managed to bring those rounds back. But yeah, we were cooking. Well, you were cooking, but Anubis, you might have got a little bit cooked in the opening kills department. Did you get ahead of yourselves? I don't know what happened, to be honest. Like, we were 5-1 on the CT side, and I was calling rounds that require the round to go late round. Okay. And for some reason, we were just picking up fights mid-round. Like, we weren't following our things, and as soon as we felt like they're coming back, like 4-5, it was on the CT, you kind of feel like you're letting it slip now. Yeah, like, Anubis CT is hard, and you really need to make every round count, and we kind of like slipped up. I don't really know what happened to us on the T side, though, because it's normally really good. I could go on the T side with 2 rounds, and if we win the pistol, I'm still feeling it. Yeah. But now I just feel like we're losing to these low buys, making us force and do stuff on the map with not the best utility. And I think we were just in our heads. Like, usually when we get 6 CT rounds on Anubis, it's like we feel the win already. And then we even lose the pistol, win the force. Maybe a couple bad calls from me as well, but I felt like we were forcing it. I felt like we didn't want to play how we usually play Anubis, which is just working the map and getting us into positions that are hard for the CTs. Were you stressed at all going into Nuke, though?
No, as I said, like I woke up today feeling so confident. I don't know what happened, but I woke up today. I just felt like had a good chat with the psychologist in the morning, and I just felt like even us losing Anubis, I am really comfortable on Nuke. We could have played a better CT if I didn't fuck up a couple rounds, but after like getting to the T side with 6 rounds just winning pistol, I've done this so many times with my past teams. Like if I feel it on Nuke, I know exactly what to call, and today it just felt good. We even managed to, we failed outside smokes one time intentionally because we were failing it last game. Yeah, but then when we actually didn't want to miss. N-are cum, le-au greșit ce? Nu pot să cred, n-are cum, au zis că le-a greșit. No, eu nu cred că le-a greșit intenționat. I was strafing outside and we didn't have the smokes there, but we ended up just being crisp because I just killed a guy who was just out in the open. But I mean, maybe that's something to work on during this next 2 weeks. Yeah, I feel like I've heard this a lot of you over the last 2 weeks. You've been telling me to work on these lineups. Bă, nu-mi dau seama ce suplimente au dat la Alexi, dar bă, nu pare, gen, nu știu ce să zic, pare că ceva nu știu ce s-a întâmplat. Sincer, e ceva strange la el, e ceva strange. Smokes and get things down. And, well, you got some time now heading into the major. I want to ask you as well that I've been asking a lot of the teams here. In the major, there's no break at half time. How hard is that for you to reset, especially for a team like you guys right now who need to be looking at their papers? We see this all the time. It's kind of hard because we need to listen to Andre and what he has to say. And when we have so little time in between maps, kind of know the side we're going to go on. And then we're going to focus on what we're going to start with, because if you lose the first half too much, it's really hard to go on the second one. And sometimes if we're going through something, Andre just has 30 seconds to say everything he wants to say, kind of, if something was there that we couldn't get through yet. It was definitely tough, but I felt like we started the tournament, didn't use this time maybe in the most efficient way, and we ended the tournament really nice. Well, you definitely did end it nice, and you've ended it by going to the Copenhagen Majors. So we'll see you in Denmark. Thank you very much, Alexi B. Parla, back to you. Thank you, James and Alexi. It's great to see Credeți că s-a îndrăgostit de vreo româncă în chat? having fun with it, making some jokes. Let's go. Nicio emoție. Aoleu, murim, bă, frate, bă, ce meci. Ce meci. Nu le lasă, bă, NaVi ăștia să stăm și liniștiți, relaxați. A întrebat cineva de ce are IME plus 4 și ceilalți au plus 10, că așa s-a nimerit să fie KD-ul, gen. IME are multe momente în care intri și atunci el are rating mare pentru că are impact mare în echipă, dar KD-ul nu e atât de mare, adică are, a avut, nu știu cât a avut. 40 cu, nu știu, poate a avut 50 cu 44 sau 70 cu nu știu exact câte, ce average a, nu știu, 90 cu 86, o chestie de asta, știi? Adică, interviu Mihai? Watching the Amkill versus Falcons. What on earth, Pala, happened that one? I'm not sure, because I was only watching the main stream. Well, we have Azi că a avut psihologul? S-a trezit confident, nu știu. Boys, nu l-a sunat pe Mihai, că nu mi se părea un pic supărat așa, to be honest, adică nu l-a supărat să-l deranjez, to be honest. Listen, you have Zonic, you have Magisk, you have the core that ends lineup right there, and I know expectations aren't that high, but you look at the group you're in. I know that it's a very new team. I can give a lot of excuses for them, but you look at the group they're in. You can't make their way through, right? And going out to Amcal. Bă, nu e vorba, frate, dar ați văzut și voi când au câștigat, era destul de supărat. N-are sens să-l deranjezi, adică, pana mea, s-au calificat la Major, to be honest, ceva ce trebuie să se întâmple, adică nu e o performanță că s-au calificat la Major cu NaVi. În Legends Stage mai este Swiss? Da. Adică, nu știu, uite, dacă de exemplu se califică OG, da, uite, mi se pare o performanță de exemplu acum. Coi la fel mi s-a părut o performanță, dar la NaVi, pana mea, ei trebuie să fie acolo Major de Major, nu știu câte Major, dacă au ratat un Major vreodată, to be honest. GL de la ce vine? GL vine de la JAXY Legion. Lasă, frate, să ne jure pe noi. Lasă-mă, dați mesaj și susțineți. Nu, sunt chiar, adică mi s-a părut supărat, nu vreau să-l stresez, ești nebun, chiar vreau să-l stresez.
Cum se dezactivează bobul e îl use new bob 0, ceva de genul, cred, ceva de genul. Au postat pe Instagram, NaVi, there is no major without NaVi. Păi da, mă, ei cred că n-au ratat vreun major până acum, to be honest. To be honest. Uite, și Bit a scris, qualify to major as legends need better. Adică, na, siguranță sunt fericiți s-au calificat, dar cred că își doreau cumva să joace poate un pic mai bine, dar all good. De ce să fie supărat? Nu zic că e supărat, mă refer că nu știu dacă e neapărat full happy, adică e fericit, dar nu părea foarte fericit când s-a ridicat de la calculator, adică restul părea mai fericit decât el, nici Bit nu părea foarte fericit, to be honest. De ce nu mai este Enigma Galaxy, nu știu. Bă, ce se întâmplă, mă? Bă, ce-a... A, lol, s-o iau bătut pe Enterprise repede rău de tot. Asta nu înțelegeam eu, de ce nu mai e niciun meci acum. Bun, chat. Deci chat, mâine ne vedem de la ora 1. Nine Pandas cu Amcal, Fnatic cu So și mai avem Eternal Fire cu Bad Boom. To be really honest, dacă nu mă simt neapărat foarte dignit, poate o să mai au o zi de pauză, dar în principiu aș vrea să ne uităm și mâine de la ora 1, bine? Vă anunț pe Instagram dacă cumva ai o zi de pauză, bine? Am calcul, da, mai sunt, astea mai sunt meciurile de mâine. Nine Pandas cu Amcal, Fnatic cu So și Eternal Fire cu Bad Boom. Poate, dacă sunt obosit, intrăm la ultimul meci la Eternal Fire cu Bad Boom, să vedem dacă se califică turci, to be honest. Vedem. Mâine meet and greet cu NaVi la Băpteni. Dacă bat Amcal, Fnatic și Bad Boom, coi sunt legenți, ar fi tare, da, ar fi tare. Chat, mersi frumos pentru toată ziua, mersi frumos că ați stat alături de mine aproape 8, de fapt 8 ore și ceva. Să rămână mult de tot, mersi frumos, aveți un giveaway privat în descriere, nu uitați să vă înscrieți la el, mai aveți câteva minute, 40 minute dacă vreți să participați. Ne vedem mâine, cred, cel mai probabil, și dacă nu ne vedem mâine, luni începe grupa lui Nexus și continuăm. Au fost ceva ore, acum 10 ore, cu 6 ore și jumătate, cu 8 ore și ceva, am băgat ceva la concursul ăsta, dar mâine poate intrăm să ne uităm și la Eternal Fire și să ne și jucăm după ceva, vedem, habar n-am. Vedem cum e vibe-ul mâine. Poate intrăm să ne jucăm un pic înainte și după ne uităm la Bad Boom cu Eternal Fire. Vă țin la curent, bine? Vă pup. Seara faină să aveți, mulțumesc frumos și ne vedem mâine la un nou live.